Hai, sorile, hai cu like-ul! Și v-am regăsit la un live stream, bă! Început la timp. Planul meu funcționează perfect. Am început să întârzi atât de mult încât vă bucurați când dau drumul la live la... Înțelegeți ce vreau să zic? Cu 2-3 minute întârziere, deci nu puteți să vă supărați pe mine. Asta îmi place să văd, frate, asta îmi place să văd, asta îmi place să văd. Neața, neața. Ce ziceți? Băi, frate, băi. Băi, frate, băi. Avem multe update-uri, băi. Sunteți pregătiți să vorbim despre update-uri, băi, frate, băi? Deci. Mamă, iar s-a băguit scena asta. Băi, nene, băi, nu mai suport OBS-ul ăsta, jur, nu mai suport OBS-ul ăsta. E imposibil să se băguiască în continuu scena asta aici, nebun. Mă rog, o să uităm pe stream-ul oficiale azi, deci nu e o problemă neapărat. Gata. O să vedem unde la negru acolo, nu-mi dau seama. Deci am chat-ul pe aici pus. A, nu, așa se vede pe ecran, scuze, gata. Te pop, Dănuț, mersi frumos, Vlad Andrei 28, Dănuț, să rămână mult de tot. Da, pop. Cum ți-a fost dimineața? Am fost la sală, am pus pe grup, pe broadcast acolo, am fost la sală, am pus poză pe grup. Dar dacă nu intrați pe grupul de pe Instagram, ce să fac, ești nebun, vă pun la story degeaba de alea și de alea și de alea. Am fost la sală, ne-am încălzit, ne-am alea, a fost frumos, rare, te pup, mersi de membru, bă frate, avem o zi plină astăzi. Dacă nu sunteți pe gogoșari aici, uite, pe grupul ăsta, eu am pus aici poză cu mine de la sală, uite, dacă dați pe broadcast, uite, mare poză cu bărbatul vostru puternic în maieu. Da, asta este, doar oamenii care sunt acolo văd lucrurile astea, oamenii, adică abonații adevărați, nu abonații falși. Bun, ia, să vă uite iar și n-a nebunesc, bun. Deci, astăzi, bă, boys, o să ne uităm pe stream oficial, de la Gamers8, vedeți? Hai mă, dați un share repede că ne batem cu stream oficial, trecem stream oficial, băi frate, băi. O să ne uităm la Apex cu Gamer Legion, unde joacă omul nostru Volt, rominul nostru,
Dacă nu aveai mai eu la parcă m-aș arunca pe tine. Bă, vreți să vă opresc luminile din spate, mă? Vi se pare că e prea deranjant? Ziceți că eu le opresc, le scot din priză și aia, că oricum vreau să schimb LED-urile, că sunt pornaie LED-urile astea, ești nebun. Marjana de nou, tot fix peretele ăsta, de singurul perete care se vede pe stream. Le opresc de tot? Să nu mai facă circul ăsta, că vă deranj... Hai că le opresc, ești nebun, n-are sens, că sunt mai mulți care vă deranjează. E prea mare circul, ești nebun. Gata, frate. Gata, măi, frate. Gata. Gata circul, ești nebun, că era prea multă lumină, ești nebun, nu știu, se vedea prea nașpa. Bun, scuze. O să rezolv și LED-urile, vreau să le schimb și vreau să schimb unele, să pun niște LED-uri de astea mai noi, mai șmechere, cum ar veni. Sunt pe grup, dar nu m-am uitat pe Instagram, am înțeles aici ieri că a fost un vecin ceva sau de ce cauză. A, nu, am făcut catering, că nu știu din ce cauză. Ideea e felul următor, eu am o aplicație Magic, cum se numește, care cred că e cea mai pornaie aplicație, ești nebun. Forță. Mă rog. Și de fiecare dată când e cât un flux ăsta mare de curent sau dacă pică curentul sau ceva, LED-urile se deconectează de pe aplicație și trebuie să le bag pe toate. Și acum, eu când intru pe aplicație, mie nu mi le mai vede pe astea, înțelegi? Pe LED-urile astea de pe dreapta. Pe lângă Camix-ul, care, mă rog, voi nu-l vedeți, dar și ăsta s-a blocat, cum ar veni, nu mai găsește deloc și n-am ce să le fac, adică n-am ce să le fac. Și mă rog, o să schimb toate controlerele și LED-urile, gen păstrăm construcția cum ar veni, dar schimbăm LED-urile, mă rog, poate unele care nu se văd nu o să le schimbăm, gen astea pe stânga aici, sincer, nu mă deranjează neapărat asta și dacă pică nu se văd. Dar astea pe dreapta aici vreau să le schimbăm, poate facem și ceva mai interesant, vedem. Vedem, erai pompară în poză, păi era gen, era mid-workout acolo, făcusem deja vreo 3 aparate, e normal, e normal să fie fost un pic pompat, dar da, bă, ideea e în felul următor, frate, nu știu dacă ați văzut, hai să intru un pic pe contul cu CS2 repede. Am trecut stream oficial, mă? Mamă, ne batem piept în piept cu stream oficial. Mă, frate, mă, dați și voi un share mic, un like acolo să intre lumea, să dovedim stream oficial. Deci, stați un pic că s-a băgat Italia seară. Și problema nu e că s-a băgat Italia, s-au micșorat smoke-urile. Deci smoke-urile nu mai sunt atât de late. Hai să facem update. Smoke-urile nu mai sunt atât de late, nu știu dacă ați apucat să vedeți. Vă zic așa repede pe 2, dar oricum mai revenim un pic la astea. Yeah, so we might actually get a no team cobblestone remake. Membru de pe Discord. Unhide, folosesc un membru de pe Discord. O să rezolvăm asta, că avem timp să dăm unhide-uri și toate astea. Bine, Maier? Rezolvăm astăzi, rezolvăm. Deci fiți atenți, chat. Deci fiți atenți. A arătat Valve aici, mamă, ce bine se mișcă, dar cred că e de la update-ul ăsta, mănâncă multă bandă ăsta. E vrăjeală asta, mă, n-are cum să descarce cu 700 de mega pe secundă, e vrăjeală, n-are cum. În 3 giga trebuia să-i facă în 5 secunde, ești e mare țeapă. Uite, vezi? Zice că descarc cu 780 de mega, dar cred că e țeapă, n-are cum, nu? Sau am eu net cyborg. Da, deci a arătat Valve aici cum arătau smoke-urile înainte, deci e un gif, da? Așa arată smoke-ul în CSGO, așa arăta smoke-ul în CS2 când a apărut mult mai lat, vedeți, și foarte, foarte lat. 70 de mega pe secundă, sunt megabits, ok. Deci 70 de mega, ok, bun. Și gen așa arată acum, nu. Deci ăsta era înainte și acum arată așa, gen, e mai îngust și mai înalt. Și vreau să vedem asta și pe lângă asta se vorbește foarte mult de faptul că au găsit băieții ăștia Linkuri, au găsit faptul că există șansa, cred că Tor l-a găsit, ia să vedem. Au găsit Linkuri ăștia, faptul că, cum îi zice, există șanse foarte mari să fie jocul MR12, ești nebun? Gen, există niște fișiere de-astea care arată că premierul, gen care există acum pe matchmaking, o să fie cum ar veni MR12, adică se termină la 13-11, sau dacă e 12-12 se joacă maxim un overtime și după care gata. Nu știu dacă o să rămână și matchmaking-ul regular așa, dar s-ar putea ca premierul să fie un fel de între matchmaking și... Mamă, iar s-a blocat jocul, ești nebun, ce marfă. Sau nu doar premierul, nu știu, n-am apucat, că am citit dimineața când abia mă trezisem somnoros, așa, după am fost la sală, am ajuns cu 10 minute înainte să încep live-ul, ești nebun. De-aia zic, adică, bă, nu e neapărat MR12 ceva rău, nu înseamnă neapărat nici că e bine. Bă, dar ce se întâmplă, mă, că am pornit aerul ăsta condiționat și n-am pornit?
Gata, pornit în sfârșit. Iar a intrat în joc și m-a dat afară, iar nu mă lasă jocul. Mă rog, au lansat Italiul ăla care deci e marfa și vreau și eu să mă uit la el, dar nu lasă jocul. Dar se vorbește că ar fi, nu știu, MR12 cu un singur overtime și dacă se termină egal după overtime-ul ăla, e sal. Ia, important 5 de didn't receive, te pup Andrei Stratulat. Bă, da, s-a întâmplat ceva, s-a dereglat ceva la calculatorul ăsta, de se aud prea tare notificările, jur. N-are cum, e imposibil, n-am făcut nimic și se aud prea tare notificările. Ia, că acum apare că merge jocul, așa, bun, perfect, mi-a intrat în sfârșit a 4 oră. Map. Sau nu, stai să dăm matchmaking casual practice, open party, infinite warm-up, nu. Hai să vedem. Bă, m-a anunțat când începe meciul că intrăm direct și ne uităm pe stream oficial, dar vă rog eu, te pup Andrei Stratul, mersi frumos de 3 ani și plus, să rămână mult de tot, n-are să mai mulțumesc că ești incredibil, ești de bun, 3 ani și ceva, Darky care are și un an plus, vă pup, să rămână mult de tot. Hai să facem 1000 de like-uri, suntem 1400 de oameni deja, hai să facem 1000 de like-uri. Bun. Deci ăsta este Italiu, care bă, mie mi se pare o hartă destul de emblematică, sincer, adică pana mea, arată mult mai frumos așa, nu mai zic, uite cum se vede Doppler, cum luminează asta, deja v-ați obișnuit cu skin-urile mare parte. Eu zic că arată criminal Italiu și s-au mai și făcut câteva update-uri noi, deci pana mea, pe aici chestii normale, nu cred că te poți urca pe cutiile astea, dar nici nu cred că îți dorești neapărat. Piața din dreapta, merge pe aici să intri în tunelul ăsta cum era și înainte la Italiu vechi. E hartă de casual asta, dar uite, au băgat asta care nu era înainte. Asta nu era înainte, deci când vin din piață, când vin, noi de aici, noi pe aici am luat-o, da? Când vin prin piață pe aici, care arată șmecher piața, uite cum se sparg astea, bam. Mamă, ce poftă de pepene, uite cum se sparg cartofii aici, ești nebun la cap, păstărnacul ăsta sau ce salată, ia vedeți cum, vezi că chiar au lucrat așa la detaliu, vezi cum se sparg aici, bam. Bine, e ca și cum l-ai tăia, nu ca și cum mai trage în ele, dar merge oricum. Merge oricum, bananele, bam, bam, bam. Ia vedeți. Șmecher, marf, degeaba aici, marfă, îmi place. Îmi place acest mic detaliu. Mă rog, parcă era un server public de mergea să iei prin spate pe aici. Pe 1.6 parcă, aveai opțiune să iei prin spate pe aici, mă rog. Deci o iei pe... nu, de fapt nu asta era varianta, sunt prost rău de tot. Uitați-mă, da? Deci era, înainte n-aveai ușa asta pe aici, o luai pe aici, pe tunel, acum ai ușa asta aici care duce... E un conector, mi se pare că, na, oferă un pic de... Oferă un pic mai multe alternative. Ești pe aici, clasicul pod, unde poți să vii și pe partea asta la altă, da? Deci nu e mare schimbare. Pe aici e în principiu la fel, dar iar s-a mai băgat ceva aici, uite. La fel s-a mai deschis o ușă către tunelul ăsta aici, unde te chinuiai ca Tero să moară Jana, să ajungi, că n-aveai decât intrarea asta aici, știi? Și așa vii pe partea asta pe aici, e mai bine, mai aproape. Eu zic că e mai ok, bine, nu că ar putea vreodată să devină harta asta competitivă, dar mi se pare că e mai ok, gen că, na, și chiar și pe casual nu mai campează atât de rău, ești nebun. Chiar nu mai campează atât de rău. Deci am ăsta au fost și leak-uri și cu versiune de mobile pentru CS2. Leak-urile au fost mult prea mici, dar pe viitor ar putea. Engine-ul ăsta pare că permite multe chestii. Bun. Aici, standard, intrarea e pretty similar, arată destul la fel, doar că mult mai bine luminat. Aici a apărut un bar, ăsta e ostaticul nou. Ostaticul nou, mai schimbat niște măști la agenți. Intrarea asta pe aici pe care o știați. Da, dar uite smoke-ul cum e, na. Deci uitați-vă cum e smoke-ul acum. Am murit și găina cu el. E clar că nu e atât de lat, dar e mai înalt, vedeți? Mai diferit un pic. Tot ocupă mai mult din punctul meu de vedere, dar pe Mirage, dar nu putem să ne jucăm Mirage acum, cred că au scos-o din mapul. Pe Mirage cred că o să fie diferență la smoke-ul ăla. S-ar putea să apară... Când apare... La ce se referă MR12? Bă, frate, deci jocul în momentul de față este MR15, adică max round 15. 15 runde pe counter, 15 runde pe terra. La 16 runde ai câștigat. Dacă nu e 15-15. Acum o să fie... se vorbește, încă nu e nimic confirmat, că o să fie MR12. Adică că o să câștigi la 13 runde, nu o să mai câștigi la 12, știi? Pana mea, pe unde n-am mai fost? Uite, pe aici n-am mai fost. Pe aici n-am mai fost, pe aici. Pana mea, arată destul de morfă harta. Uite, tragi ca lumea să duc gloanțele prin ea, mi se pare șmecheră, jur, mi se pare șmecheră. Da, exact cum e pe Valorant, nu, frate, exact cum e pe Valorant, da. MR12. Dar ideea e că se vorbește că premierul o să fie în felul următor. Faci 12-12, te joci un singur overtime și dacă e egal, iar e egal, rămâne egal. Ar merge mai multe like-uri, nu mai zi nimic, ești nebun, nu vrei să-mi dați deloc un like, dar lasă așa. Ba, asta era, mă, înainte, parcă era asta aici. Asta era, da, asta era. Butoaiele astea pe aici, să ne îmbăgeți și pe ele.
Care e faza cu rancurile? Se vorbește că... Mamă, ia vezi că merge aici. Nu poți să te urci. Mamă, vezi că poți să aici să mă arăjanat. O să rupă public care e poziția asta. O să schimb map de miraj. Ia să vedem, dăm disconnect. Stai să dăm disconnect, că dacă dau direct map de miraj se băguiește jocul. Că parcă așa era, map de miraj. Oricum vedeți că nu mai merge matchmaking. Acum ai scos matchmaking. Merge doar casual deathmatch dacă vreți să jucați Italy și practice. Ia map de miraj. Când apare jocul nu se știe momentan când apare. Care e faza cu rancurile? Bă, se vorbește că o să fie un fel de MMR, se vorbește că o să fie mai multe rankinguri în momentul de față. O să vă arăt imediat. O să vă arăt imediat. Este adevărat că dacă ai bani pe CS poți juca CS2? Nu. No. Dacă ai bani, probabil o să se păstreze. Da, eram sigur, mi s-a blocat. Aba, nu mi s-a blocat. Marf. Bot underline kick. Să vă ciți. A, nu merge să vă ciți, dar mă rog. Ideea e în felul următor, vreau să vă arăt că începe meciul. A început? Gata. Bă, tot ocupă, tot nu lasă gap smoke-ul, tot nu lasă gap, ceea ce e bine. Ceea ce e bine, uite, nu lasă gap smoke-ul, deși e mai, nu mai atât de lat. Hai că a început meciul, chat, stați așa un pic. Dar de fapt, cui direct ești nebun. Gata. Ce zici noi pe 0 mi se pare tier 2, dar vom vedea. Este mai bine ca stream oficial, bă, chat, bă. Este mai bine ca stream oficial. Hai că mare reclamă de 13 secunde. Este mai bine ca stream oficial, bă, să moară Jana. E prima dată că este mai bine ca stream oficial. Ăștia sunt noi, bă, romini. Romini, mâncați-și. Romini, este mai bine ca stream oficial. Nu dai. Ce-a început, mă? Bă, mă las la mișto, ce-a început? Deci se uită așa de puțin că e... Ne, uite, deci s-au strâns 2000, gata, ne-au bătut acum. A intrat lumea. Ce-a început, mă, nici măcar nu-ți păser. Bă, frate, bă. A început C9 versus Fnatic și de ce ne interesează C9 versus Fnatic când avem un român în meciul ăsta? Fac ea de pe hârtă, boicot, că sunt bani arabești. Nu, frate, e un concurs care e de vreme și e primul meci. O să fie multă lume, dar nu acum, la început. Plus că lumea nu... Gamers8, gen... De felul următor, nu toată lumea intră de pe HLTV. Sunt foarte mulți care intră gen că le apar aici la recomandate SL și alte chestii, știi? Adică n-are treabă. Am, frate, m-a spus să ies din joc degeaba, mă. Nici măcar n-au intrat ăștia pe server. V-am zis că o să... De-aia am și dat drumul la... Intrăm iar în joc. De-aia am și dat drumul așa cu 15 minute să mai vorbim un pic de update-uri. Că gen mereu se întâmplă așa, ești nebun la primul meci. Să moară Jana aici, unde sunteți ultimii troli. Dar cum că... Bă, un singur task ați avut, bă, frate, bă. Un singur task ați avut astăzi. Un singur task ați avut astăzi. Incredibil, ești bun. Hai să intrăm iar pe miraj. Map de miraj. Mă miroase că dacă intrăm pe map de miraj nu pot să bag săvâcițe la, nu mă lasă la săvâciți. Și pe scena competitivă să vrea MR12, asta nu se știe încă. Uite, și vreau să mai arăt o chestie, hai mă. Vreau să mai arăt o chestie. Uite. Geniței smoke, da. Bot underline kick, MP freestyle 0 MP round MP restart. Mă rog, lasă așa că a trecut freestyle, nu mai dau restart. Nu merge să vă ciți trumă, să vă ciți true, nu merge, e același lucru. Sau? Sau? Cred că merge, mă. Da, mă, merge, lol. Și de ce nu merge unul și merge true? Gen, că ar trebui să meargă și unul și true, mă rog. Ideea e că smoke-ul ăsta în conector, chat, deși s-a modificat smoke-ul la CS2 acum, tot ocupă, uite, vedeți? Tot nu lasă gap. Uite, tot nu se vede nimic. Știi că umple toată asta și nu știu cum... Cred că o să existe smoke, da, să treacă smoke-ul, o să existe un fel de one-way.
până la urmă în conector, dar nu poți să facem opening-ul. Bă, facem opening-ul după prima hartă, e ok? Destroy doar să de fapt le-am acolo. O să, păi asta încerc să găsesc unul noi până începe meciul. Cred că o să meargă, mă, uite așa. Gen, uite aici, gen, nu știu, cumva tot o să existe o chestie de asta, mă gândesc. Poate nici chiar așa, dar tot se creează un gap undeva. Oare mai trebuie să dai smoke con și Windows să intri short? Păi Tero o să poată să dea smoke top con și Windows 100%. 100% pentru că, da, gen, gândește că tu, zicem, dau insta, da? Ei dau insta din bază, da? Smoke-ul de Windows, da? Și dacă vii aici și dai așa smoke la mișto, ți-a umplut tot conectorul. Mă rog, de fapt, nu chiar. Ia să vedem, că dacă dai așa, tot nu se vede, mă. Tot nu se vede. Da, da, gen, poate să ți-l spargă cu un H. Știi, și să te omoare. Că uite, 2-3 secunde e suficient. Da, nu știu ce să zic. Mie mi se pare că dacă nici aici jos nu creează, nu știu unde ar putea să creeze. Ia, uite, îl dăm aici, Shana. Merge dat smoke-ul așa, să zici, că dat nu e one-way, că și ei văd la fel, adică nu te mai ajută, știi? Că înainte tu stăteai în smoke-ul din con că te-ai ajutat, dar acum, gen, uite, și tu vezi la fel. Gen, îl vezi pe la perfect dacă e CT acolo. Și ce zic? Îl vezi la fel de bine. Adică nu o să fie one way cum ar veni. Poți să o dai cu ei ca lumea, că înainte tu nu-l vedeai pe ăla, că era întunecat aici, era întunecat în con, era smoke-ul cum era, CT-ul avea modelul similar și nu-l vedeai în one way, știi? Adică el te vedea mai bine peste smoke. Acum nu se mai există, că se vede smoke-ul la fel. Știi? O să se găsească ceva, nu 100%, dar gen... Bă, singurele one-way-uri care să rămână la jocul ăsta, vi l-am mai zis și vă mai repet chestia asta. O să fie one-way-urile de genul pe Vertigo. Adică, uite, one-way-ul ăsta s-ar putea să rămână, de exemplu. Ia să vedem dacă mai merge. Nu mai merge nici ăsta. Ăla pe Vertigo, mă, o să rămână. A început? Începe bine, hai. Mai căutăm asta, că avem timp. Am mai zis cineva parcă, dar și-a scos mesajul. Am mai zis cineva, dar și-a scos mesajul. Începe meciul. Intră pe Facebook, e live. Ok. Să revenim pentru a treia oară. Să revenim pentru a treia oară în CS2, că știi cum e. Da, nici n-apare că sunt pe server, mă, frate, mă. Nici n-apare că sunt pe server. Le-am dat că underline hide true. Așa, te pop. Mersi frumos, Skyla, NaVi, Silro și Iuraș cu Alexandru. Mersi de follow. Și Moise Răzvan, bă, băieți. Bă, bă. De ce nu de alt tap se fă? Păi, pana mea, dacă mă uit la meci, nu stau cu jocul deschis, că... Na. De bufuli, mersi de membru. Bun. Revenim pe Miraj. Sau stai, că zicea Pop că vrea să testăm ceva. Practic pe... Zicea să testăm pe Italia. Ia mă, Pop, zic, că m-am băgat pe Italia. Ai voie cu stream-uri pe Twitch? Da, mă, frate, e ok. Bă, Strike poate să-mi dea ala de pe Twitch dacă dorește. Eu am acces să mă uit la meciuri. E ok, pot să mă uit. E ok, mă poți să uiți pe Twitch, nu mai e de mult chestia asta. M-am uitat și când a făcut atunci să mă uit la CS2, nu mai e chestia asta. E ok, chill. Eu apreciez că vă gândiți la mine sau ceva, dar e chill. Te duci din bază Tero spre apartamente, dacă știi ce zic, ia. Din bază Tero spre apartamente. Larilo. Păi poți doar să verifici? Păi nu, dar le-am dat hype pentru că trolează gen și am înțeles prima dată că au început al meci, deși nu văd de ce ne-am uitat la meciul celălalt, că na. Așa, ia zi Pop. Bază Tero spre apartamente, aici adică? Până spre una viitoare infernul? Ar putea, da. Aici așa? Da, mă, s-a băgat asta, sau nu?
Tot aici așa? Aici, mă, Pop? Poți să te mai urci acolo sus deasupra apartamentelor? Aici, mă, sau unde? Sau acolo? Aici, mă, vă referiți sau aici? Ai viața mea, stai și tu aici, dar... Nu merge să te urci, uite, că nu pot să mă urc înapoi. Nu merge, nu. Nu merge, în primul rând e prea înaltă ușa. Nu poți să te urci pe ea că e prea înaltă. Gen, o săritură merge doar dacă e la nivelul tău. Dacă vezi, gen, dacă vezi textura asta cum ar veni la nivel, gen, dacă săritura era așa, uite așa, dacă vedeai așa ușa, vezi, să fii la nivel cu ea, puteai să te urci, știi? Dar așa n-ai cum să te urci. Plus că nici nu merge să stai pe ea, cred, ia. Uite, dacă mă opresc în aia nu mă dă drum aici, vezi? E blocat. Adică aici merge, e liber asta că e făcută, dar nu poți să te dai jos de aici. Au stricat și harta asta, da, mă, Pop. Vezi, nu merge, uite, nici nu poți să ieși de aici dacă te-ai dus cu un clip aici, nu mai poți să ieși, sunt blocate texturile. N-ai ce să faci. Da, nu merge. Salut, te urmăresc de când te-ai dat la sora mea mică. Băi, Cristiare, băi. Wow. Am o idee pentru Steam Mail sau Insta Mail. Nu au crowd un opt-in sau ce sunt? Nu știu ce să zic, habar n-am. Auzi că nu sunt skybox-uri? Păi nu cred că sunt skybox-uri, băiatul meu. Nu sunt, uite, n-au mințit. Skybox-uri nu sunt, dar că nu... Na, e blocat. Dar că e blocată săritura aici să nu te urci, să nu te cucoți pe hartă, că așa te urci pe orice colț ăsta care e și n-are sens. Skybox-uri nu sunt, uite, nici pe aici nu sunt. Stai. Ia uite-l. Ia uite-l pe domnul Smoke. Ia vezi ce smoke am inventat să moară Jeană. Ia vezi smoke din bază. Să moară frații mei de nu-l puneți pe Reddit ăsta. Na, nu face nimic smoke-ul ăsta. Am crezut că se înalță mai mult și că blochează geamul ăsta și că l-am dat din bază. Că nebuneam. Ce smoke inventam, nebuneam. Scan nu, dar e posibil. Fiți atenți, e posibil să se vorbească. Adică am văzut leak-uri că s-ar face o versiune nouă de Cobol. Uite aici. Yeah, an important change that receive much attention in the recent update is the removal of the ability to queue as a 4-man group. Da, la fel. Deci nu o să mai poți da queue de 4 oameni. Adică să intrați voi 4 ca să-i dați kick-ul 1, să vă bate joc. Deci nu o să mai meargă chestia asta. This change prevents the solo player from being kicked and significantly improves the solo queue experience. Interesant. Și uite, asta e schimbarea din cod pe care au pus-o băieții. I won't lie, this glow up is much better than any other map we have seen in Counter-Strike 2. Bă, arată șmecher Italiu, dar sincer, da, de fapt o vor pasera un pic mai colorat, Italia care era sec așa, acum chiar arată șmecher. Yeah, work for training map is also in programs. Really excited to see what the final CS2 release will be. So much stuff is being prepared for Counter-Strike team, I love it. Auzi, training select map, gen, practic o să fie un fel de warm-up de ăla, știi cum, gen, cred că un fel de inbots, dar făcut direct din joc. Dar o să fie prost, mă, că o să fie subtic rate-ul ăla și o să fie prost rău de tot, ești nebun. Uite, cobblestone in CS2 will be so fucking cool. Zic ăștia că ar putea să fie cu zăpadă, ziceau băieții, ar putea să fie cu zăpadă. Uite, la fel, new UI for profile menu in game looks sick. Gen, așa o să arate UI-ul nou, gen. Inventory dau play CS360 la de statistici, news, cum să arată party-ul, uite cum arată asta aici, cu ranking-ul, cu alea bam, totul mai la zi oarecum, mai updatat. Uite, așa o să arată zona de matchmaking de practice. Ia uite, your party, most recent wins, leaderboard, o să fie cu leaderboard-uri. Ia uite, towns, emotes în CS2, uite, anxious, arrogant, awesome, awkward, boring, bossy, o să fie niște chestii de astea care nu se știe ce se întâmplă, o să fie multe rău de tot, multe chestii băgate în joc. Not confirmed yet, for what purpose, still searching. Uite, CS2, limited test, more new stuff on the uite, leaderboard, name lock text. Uite, bam,
Uite, in Premiere, your CS rating is used to find matches appropriate for your skills. Și nu o să faci un fel de rating, cum ar veni. S-a terminat meciul? Nu, frate, n-a început. Băi, e primul meci. Trebuie să înțelegeți că e primul meci dintr-un concurs full nou, făcut într-o țară nouă total. Mai durează un pic până o să înceapă meciul, probabil. Adică, eu de-aia vă zic că stăm aici chill, că o să mai dureze un pic. Adică, na, chiar o să mai dureze. Scad pachetele Cobalt și Dragon Lord? Nu neapărat, pentru că dacă harta o să fie casual și nu o să fie la competiții Cobblestone, ceea ce e greu să cred că o să fie la competiții, nu te deranjează cu absolut nimic, adică nu se deranjează cu absolut nimic. Ia uite. Subtle but significant matchmaking changes in the latest Sasha Brom. From now on, competitive is first to 13 rounds, including Premier. Deci asta nu e doar la Premier, o să fie și la normale. Primul la 13, da, matchmaking-ul. Nu o să mai existe short. Seems like the devs are getting rid of short competitive. Nu o să mai existe short-ul, care, mă rog, nu era rău, dar understandable. Meciurile din Premier o să aibă 20 secunde freestyle, un overtime și dacă meciul se termină la egalitate o să fie overtime. Asta ce v-am zis și eu. Și dacă schimbările o să rămână așa, a zis că e posibil ca tot e-sportul să meargă MR12, că gen, na, dacă se joacă așa oficial, nu o să poți să te joci la SL și la restul MR15 și la Major să te joci MR12, cum ar veni. Deci, na, o să fie destul de interesant asta. Ia vezi aici, pam, și că o să există o selecție de asta de cum îi zice, de modele, o să poți să-ți alegi ce model o să începă Tero, ziceau că ar putea să existe chestia asta. Și uite, Cobblestone is getting a complete overhaul with a winter theme, just speculating. Uite, snow refresh, s-ar putea să fie un Cobblestone ăsta cu ninsoare. Am mai văzut linkul ăsta și din altă sursă. Și că încă se lucrează la interfața de Premiere, ia să vedem. Uite, there's a name registration process for the leaderboards, a way to become pro through in-game. Și în practică o să poți, cum ar veni, să fie un ranking cum e, cred că la Dota, știi, direct in-game. Mă gândesc că o să existe chestia asta, dar dacă o să rămână sapticul la fel, e clar că nu o să joace nimeni din punctul meu de vedere. Adică o să joace, dar nu o să fie de ăștia pro. Reușești 4, bă, sapticul ăla nu o să fie optim, oricum, pentru competiții. O să cânteze prea mult rundele de pistoale, păi poate modifică ceva la economie, mă. Dar da, o să conteze mult rundele de pistoale, ești nebun. Dacă joci un best of 1 și ai câștigat ambele runde de pistoale, ca și câștiga meciul, că ai 3-0, ai la jumătate de meci doar în pistoale, dacă nu pierzi la eco. Bă, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, mi se pare, nu știu. Dacă modifică bonusul minim de 1900, gen toate rundele să fie 1900, să nu mai fi nevoie să faci 2 runde de eco, dar așa ți-a resetat toată economia, sali, ești nebun. Nu o să înceapă cu 8000 bani, dar trebuie să modifice un pic economia pentru joc ca să fie echilibrat. Hai noroc, frate. Salut, băi. Sper să nu fie boostat iar. Te-am dat oricum mai încet, preventiv. Ce tricou ai, frate, pe tine? Adică? Uite. Tare. E un tricou Nike cu acronim. Salut, băi, frate, și băieților de pe, mă rog, și persoanelor de pe cea. Salut, băi, frate. Nu știu ce scrie pe el, și ceva. tricoul Gaziantep Sport. Eu l-am luat de pe Fucep, că am crezut că e de ăsta, de purtat pe stradă, știi? Că am pereche de pantalon care e de la aceeași colecție. Și ce crezi? E mare de ăsta de fotbal. Să moare, n-am crezut că e... A, da. Deci cum o să avem 12 runde, frate, la Counter-Strike? Așa pare, frate, așa pare, că să fie 12 cu 12 ca la Valorel. Termină mai repede, nu? Da, dar în același timp, uite, și Pop zice bine aici, că ar fi mai interesant best of 5-urile, adică nu o să mai fie atât de obositoare. Uite, so we might actually get no team Cobblestone remake Counter-Strike. There are 2 new blends materials from Teams and Windows. Interesting personalities. Interesting, very interesting. Da, e nasol dacă n-au băgat aici pe stream oficial. Dacă n-au băgat timer, e nasol, vă zic de acum. Bă, chat, vreți să ne apucăm? Intrăm în clan sau ce? Păi nu, că nu știm că durează. Cred că mă bat la băiatul ăla, deschid cu tipul cont că... Hai, dă și eu un share screen să văd și eu, nu? Logic. Discord, nu? Hai logic. Că să mai am 2 ore de... Chat, ne apucăm de opening, că văd că nu e, văd că e back sun aici. Pe server n-apare că au intrat băieții.
Nu cred că începe prea curând, sincer. Să intru la C9? Stați să mă întreb acum, hai să vedem. Ce vreți să facem? Opening până începe C9 versus Fnatic. Vote it. Hai, te sun pe Discord? Da, sună. Deci îți vine să crezi că mai am 2 ore și fac 24 de ore de fasting? Incredibil. Și ce foame mi-era ieri? Forță, ești nebun. Fotbal? Mamă. Nu știu ce să-ți dau aici, ești nebun să... Share screen la ceva. Stai un pic să vedem ce au votat băieții. Mamă, stai că vorbeți să uităm la Fnatic, ești nebun. Bine, măi, frate, măi. Că nu vreți să facem opening, că ne uităm la Fnatic. Mamă, dar îi bat la una niște ticocoșează. Hai că ne uităm la Fnatic atunci. Single one, but they will still lose the round. Unbelievable scenes. Afro just sitting in the smoke, knowing that's the only way he can win the round by virtue of the clock. No? They went for the fake plan. I think they knew the player was in the smoke. They were expecting. You Gee, saw, I boy, think Shiro went for the plan, expecting to hit the Ia să vedem no-scope. cum If e he pe hits it, they aici win la the arabi. round, but he missed it. And as soon as that shot didn't connect, Mamă, Vertigo, it să all nu mai fell fac harta apart. asta, So vă rog. it's a couple of rounds in a row for Fnatic. Yes. Frate, avem timp să facem opening astăzi, chill. Chill, avem timp să facem opening, bine? Avem timp. Eu zic că ar trebui să analizăm și meciul nostru de pe Vertigo, pe această hartă. Să vedem ce am greșit ieri. Uite ce am greșit, că n-ajungea unde e Dexter ăsta niciodată. Nimeni. Not clearly that. Position for Fnatic to be in. I really can't believe it. They have to fight for everything. There's Frate, am no pus easy vot. rounds. De ce spamați opening dacă am pus vot? They need to find a way Avem back timp into astăzi, this. facem live 12, avem timp să facem și opening-ul, chill. Smoking the round. Just chill. O să avem pauze între meciuri, o să avem timp să facem opening-ul, nu trebuie să facem acum la început. Great grenades, does a lot of Neapărat. damage. Roy taking down the 31 points of health. Să mai fac o dată, ați votat și să mai fac. Trying to inflict damage. Nu se joacă pe scenă? Ba da, e o singură scenă, dar doar meciul principal că se joacă pe scenă. Cred că am un alt fel de setup pe stream-ul B. Literally nothing left. So you got to be active here. You can't just rest in your laurels and crossfires. Someone needs to find a kill or at least get information. That's what Crims is going for now. Once again, Ia vezi boss ăsta fuse aici. kit in sight here. So once the bomb is planted, it's a big problem. Axal patient on that corner. In the middle, Crims is going to be the first victim of the round, but this is not bad. Dexter and Afro getting back into așteptam la un alt Afro hood, before he's out of there, but it's La un alt hood? back into Da. line. E hood-ul lor, e custom cum ar veni. Dar ce mă că e la lui SL doar că sunt culorile Păi modificate? da, asta zic, mi se pare... Pe e făcut de SL producția la evenimentul ăsta. Ah, ok. E gen hood-ul lor doar un pic modificat, are niște elemente în plus. Gen fundalul cum ar veni, dar rest e același lucru. Are aceleași elemente. Mă rog, mie îmi place hood-ul ăsta, nu mă deranjează. Nu mă deranjează nici el, adică cred că e același. Are informații multe și contează asta. As he stays alive and get one, just like that, it's perfect. Denies the plant, 8 seconds once again, and Axel left with 29 points of health. And a kill, Mezzi, no. He can plant, that's going down. Ah. Oh, what? It said 4 on the screen, Anders, that's the rule. If it says 4 and the plant comes in, you've got it. Did he take another E prea second? încetant, Did he auzi. somehow did he stutter Băi step frate, and- ce and faci? do Adică it eu intru aici again? și I nu don't mă know. aud sau Confused. I was ce 100% bătea asta sure de there was joc? gonna be a bomb plant as well. Yeah. Gata, mă, frate, am prima I have arena. no idea, but Băi frate, te rog frumos, fii atent. you guaranteed the plant. Ți se pare se grow fără crowd? E primul meci, băiatul meu, gen. E chill, e primul meci. Oricum nu știu din ce am văzut eu acolo, dacă nu e o altă arenă, So he goes for it here. nu încape foarte mult public acolo. I think he could have had it. Crezi că m-a zis de protecție? Bro, nu mai am cod de reducere, dar ca recomandare, îți recomand în continuare ochelari, adică sunt foarte buni. Și eu să-i folosesc azi, după 2-3 ore să-i pun și eu la ochi. There was 7-1 down. Dar Having nu... rounds coming in at this point, but Nu mai am still, cod de reducere, din păcate. they're entering after 3 rounds in a row in their favor. They've got 2 MV9s, a FAMAS, and 1 kit. Când o să fie crowd, nu știu And dacă o să we've fie seen this crowd. play before. puțin la Fortnite era printre și 100-200 de oameni. Gen, așa a fost la... A fost ăla deja de Fortnite, mă, Sandy, ai fost tu la el sau ce? Gen, nu există, nu o să fie arenă nicăieri? Auzi, mă, că era printre și 100-200 de oameni. Păi ăștia au făcut concurs de câteva milioane de euro. A fost la FIFA, Cupa Mondială, ce a fost așa, fii atent. Cupa Mondială... Cupa Mondială normală, Cupa Mondială pe națiuni Da? și Cupa Mondială a cluburilor, gen la Riyadh, tot aici. Tot la Gamers8, da.
Nu la Gamers8, a fost acum vreo 3 luni, vreo 2 săptămâni. Păi ăsta e mai același, dar durează mult. Ah, ok. E gen același festival cum ar veni, înțelegi? Ah, ok, erau niște arabi de-aia pe acolo prin tribună. Păi, na, îți dai seama cât spectator să fie în Riyadh, ești nebun. Și anul trecut a fost la fel. Ce mă, e primul an că se face asta? A, de fapt că e primul an la Counter. A fost finala la Dota și a fost maxim 300 de persoane. Păi nu cred că încap mai multe, mă. Cineva a zis cum mai merge codul? Nu știu, mă, frate, eu vorbisem să nu mai țină codul. Some of these entry kills that he's been getting, got that earlier, sneaking into the B bomb site. They're so valuable. He's up to 11 and Erau niște arabi ca spectatori, dar ce arme? Asta în dreapta aici? Mai explodat bomba? Da. Da, am văzut o grafică, stai să mă uit. Aha, a, marfă, am văzut acum pe al doilea ecran. Marfă. Băi, concurs important ăsta e de $1.000.000, ești bun, o să fie greu rău de tot. Și plus că ține și puțin, adică 5 zile pentru $1.000.000. Era unul, se plângea pe Twitter, auzi, zici tu, Andu, părerea ta de jucător. Cine era una, de fapt, aia gagică Salunexa, care mai aia interviuri, nu știu ce, că e brutal pentru jucători să călătorească 5 ore, half a day, a zis 5 ore, să călătorească 5 ore, să joace o singură best of 3. Și eram, joacă un best of 3 și dacă mai câștigă încă 2 meciuri, au câștigat $1.000.000, mă rog, $500.000. Ce e brutal, ești bun la cap, că să moară frații mei de nu... În care ce e așa greu să călătorești 5 ore și ai șansa să treci la un concurs de ăsta invitat. Nu e niște bani ceva? Bă, da! Și dacă pierzi din prima, cred că iei niște bani. E brutal. Gen, doamne, ce tragic, ești nebun. Du-te la FIFA, băi, frate, de ai 3 turneuri. 3 turneuri pe an. Du-te la FIFA, măi. Acolo e brutal, mâncați. Ah, ce crezi? Scuze, mi-am adus aminte. Probleme cu netul la Cupa Mondială. Da? A fost zile, cred că o zi sau jumătate de zi că le cădea net. Acum cred că au rezolvat, îți dai seama. Uite, e 15.000 dacă pierzi din prima, da. Nu mai ziceți de mâncare, că mai am și eu 2 ore. Brutar, am văzut brutar, pâine, vă rog, please. Da. Bă, cea, nu știu ce să zic. Eu nu aș putea să zbor 5 ore cu avionul, să iau 3.000 de euro asigurat. Băi, frate, băi, e prea așa. O vedem azi și pe gagica lui mea la interviu. Ce, au fost prietenele jucători la interviu sau ce? N-am văzut, de-aia zic. Dar care e gagica lui ăsta, mă, lui Nexa, să dea interviu? O știu și eu? Dona, nu știu că știi. Mai apare pe la un pixel ăla pe stream, dar... Chat, e criminală, ziceți și voi. Nu știu că știi. Ziceți și voi, criminală sau? Blonda de la NaVi? Nu, e mă... Blonda de la pagina 5. Nu mai zborul e 3000? Unde e zborul 3000, mă, Gabriel? Te duci în Riyadh cu 400 de euro, chill. Plus că nu plătesc ei nimic, plătesc organizatorii transportul. Ce aveți, ești nebun? Smash, adică, băi, frate. Băi, frate, băi. Dar voi sunteți oameni care oamenii, deci oamenii, am prins chat, nu are nicio pretenție în ceea ce privește femeile. Orice femeie, smash. Eu nu știu, nu pot să zic, eu am o părere asumată așa, adică eu zic cum are pe Instagram cu caută. Dar nu înțeleg de ce aveți impresia că gen... Nu știu cum o cheamă, nu știu cum o cheamă pe Instagram. Are Dona pe Twitter, nu știu cum are. Nexa, îl caut pe Nexa ăla și după o avea o poză. Probabil, da. Înțeleg cum aveți impresia, bă, la concursuri, să știți, organizatorii plătesc transportul. Adică dacă e un concurs peste $10.000 price pool, se plătește transport, cazarea asta, adică nu vă gândiți că... Ăștia organizatorii au avut bani să dea lui Ronaldo să facă o postare pe Instagram. E chill, nu e... Bă, dar ai văzut la Neymar? Ce? Că dacă primește, dacă postează pe Instagram ceva care promovează campionatul Arabiei Saudite sau ceva și cu Al Hilalul, ia 500.000 pe postare.
Păi, cam atâta prețurile la ce valoare are, nu? Mamă, ce braț ai, Dona, mâncați -și. Bă! Ați zis mesh? M-a lămurit. Care... Băi, Dona! Nu e Dona din suță? A, bine, mă! Bine, mă! Și, bă! Bă, nu știu dacă au călătorit toți la first class, sincer. Nu știu dacă i-au luat pe toți la first class, sincer. Dar oricum, nici contează 5 ore, ești nebun. De oriunde din Europa sunt 5 ore până acolo, adică, really. Și ai 3000 asigurat. Și dacă ți-ai organizația, tot scoți niște bani așa doar. Să nu mai zic că nu au fost doar... Cred că e vreo echipă calificată, aici e singura echipă care s-a calificat direct, dacă nu mă înșel. Restul toate au fost invitate, adică... Ce echipă a refuzat invitația, nu știu. Oare vom găsi pe doamna Cici astăzi? Nu e, mă, doamna Cici nu era la Blast? Și am întrebat și eu, frate. Nu știu. He's not afraid of Shiro, which I think is a good sign. Afro seems like he's pulling his weight. He seems confident. Da, Fnatic au refuzat să participe. Și nu știu, joacă alții pe numele lor. Fnatic 9 și Mibără s-au calificat? A, Mibără din America. A, deci au fost 3 echipe calificate, ok. Noi uităm la Game League, n-a început, au probleme, au probleme la meci. Nu știu care e situația. S-a dat vreun update pe undeva pe Twitter, ceva? Oricum dacă se dă meciul ăsta și nu începe la opening direct, ești bun. Au pus Apex pe Twitter că au headset tech problems, ok. Ai ști ce a zis Ștefan ăla, nu? Da, e mai brutal să bei Pepsi după sus de story și să te piște limba. Bine. He wanted to go for it. It's not going to be possible. Afro takes him right down, and 9-6 in the first half, Henry. Bă, ori se vede prost la tranziție, se pare că se vede cam prost așa, nu? Un pic? Calitatea video? Nu e așa foc lumina, mă, acolo. Da, mi se pare că e... Bă, marfa! Ia. Asta e mișcarea lui Fino, ăștia dansează Fino. 9 și 6 zici că e programul de când e deschis magazinul. 0906. Ce bine bagă băiatul ăsta să mor. Da. Ia vezi, mare gen, așa, un fel de ADM arabesc, așa. Oricum era să dau mare mic la cine, mă rog, las. Lasă așa. Deci au grafica SL toată pe SL face producția la asta. Razer e sponsor la concurs, dar n-au periferici Razer. Fiecare echipă joacă cu ce are. Scaune. Scaunele sunt... Vertigo, curent, scor și poza de la Nuke. Bine, mă! Și bă, Arabia Saudită, mă! Da, Arabia, nu ne bate nimeni, na. Mai greu, frate, cu hărțile, da. Ia vreți, mă, e primul meci, ce bună. Se întâmplă. Sunt multe grafici care intră. Ia vezi, mă, uite Anubis. Aia zic, dar melodiile astea nu se știe, ești nebun, ce Bă, ce de-astea cum se numesc? Aoleu, ce lapsus am. Moschee? Când arată clădiri și de-astea, nu mă... A, ce panoramice, cadre panoramice sau ce? Pam, ce lapsus am băgat, mea și... Mi-a luat creierul fasting-ul ăsta. Nu se poate. Las că mai am ca minte. Când vezi chestii tari dintr-un oraș, cum se numesc? Ce obiective turistice? Bă, ce obiective turistice aici în Arabia Saudită, frate. Nu ți-am povestit eu că ați vreau Qatar și avea reclamă de aia video marfă cu Lewandowski cu alea și gen era Visit Qatar acolo, știi? Și la Visit Qatar îți apărea gen ce poți să vezi în Qatar și aveau un fel de centru vechi de ăla, 2 moschee și atât. Gen efectiv n-aveau. E super mic pe lângă Arabia Saudită. Gen efectiv n-aveai ce să vezi, ești nebun. Bine, aici nu e așa rău deșertul ăsta. Ziceau ăștia la... Vorbeau de Neymar și comparau cu ce au făcut aia la Qatar la Cupa Mondială și îți dai seama că s-au enervat ăștia la Arabia Saudită, că virgulă Qatarul e ca un fel de Pitești pe lângă România. Pe lângă România, gen. Da, am înțeles. Oricum, tare. Caute. Avem și noi astea la Babele, la... Ce seamănă ideea asta de grafică cu aia de la REL? Seamănă cu aia de la SL, mă, clasică. De fapt e aia 1 la 1.
Dacă bat NaVi joacă cu Vitality, dar băi, eu zic că o să-i bată pe FURIA, sincer. FURIA au jucat foarte prost în ani. Plus și la ultimul concurs au jucat prostare, adică, na. Vezi că mi-a apărut pe Superbet că e 0-0 la Game Origin cu ea. Bă, nu-s pe server, mă, frate, asta e problema, nu-s pe server. 0-0 e de că lumea și pământul, poate doar au pus ei așa, știi? Nu știu ce să zic. Purtea de la calendarul aici. Frumos, aici o să facă pe aia pe președinții de America. Aici fac băieții aia care își pun poze pe videoclip pe Instagram când fac surf, nu? Tare. Dar s-a fi nisip ca ăla de pe plajă, mă, frate. Cred că fin rău de tot la cum arată, nu știu. Arată fin rău de tot. Nu ca pe plajă la Mamaia de... La Mamaia nu e, acolo scoici și pietriși. Și un muc de țigare. Omul nostru, gel. Fără a pierdut un open cu la ambele pe face, de-aia zic, adică... La ambele la astea, la Sydney m-au pierdut. Da, nu mi se pare că sunt în formă FURIA, nu știu, poate au salvat CMX Stras, dar nu cred. Nu cred. Mă refer că tot ca la rel, când vedeam Ploieștiul de sus, dar nu era Ploieștiul, erau Bucureștiul, mă, la rel, mai fi zbuli. Nu pare real să mor. Ba da, mă, e real acolo, au băgat niște drone de alea pe un deșert, dar în zonele alea unde au băgat ei drone, nu știu dacă poți ajunge neapărat cu mașina, că trebuie să existe și un drum de mașină acolo, că doar nu te parașutează cu elicopterul. Vezi ce a scris Andy, n-am văzut, dacă dați voi copy-paste la ce a zic eu, frate, gen anul trecut erau unii din producție care au fost și la România au talent. La noi? Nu știu la ce. Români cum ar veni sau ce? Ca fapt divers sunt mulți români în producție la Gamers8, auzi. Păi sunt mulți români la SL, frate, în producție, normal. Băiatul ăla e director pe inovații la SL, gen, el practic e director, el se hotărăște ce inovații vin în HUT sau ceva, e român, e Vlad, care a fost la PGL. E băiatul ăla care m-a comentat pe mine la ala, a fost ca Hitan, a fost ca Hitan. E unul dintre băieții a doi. Și el a fost la PGL o perioadă și e la SL de foarte mult timp. Sunt mulți la SL. Sunt mulți români la SL. Sunetul a plecat sunetul un pic? Nu, nu, nu. Poate pe Discord, da. Mamă, da. Prea e bine pentru Fnatic. Bă, am încercat o video astăzi să fac, mă rog, n-am încercat, m-am dus cu valul și am ajuns aproape la 24 de ore, dar după să fac 16, 18. A început, mă? A început, hai că deja se spamează rău. Da, da? Și mă! Hai băieți! Ha? La tine se aude bine sunetul? Da. De la joc? Da, da. Semnă de pistole și am fost noi pe clan. Știi că laptele în cafea break-ul e fasting-ul, nu? Că așa m-am păcălit și eu. Păi nu bea cafea, Andu. Eu nu beau cafea. Cât țin fasting. Auzi că se aude încet, frate. Da, mai tare un pic. Bă, de exact ca la Colombo, jur, se vede că e aceeași producție. Stream-ul B se aude mereu mai încet decât stream-ul A. E bine așa? La mine nu știu, la mine e ok. Bă, l-am dat la maxim, frate. Zach will just try and do damage, but nothing doing for Gamer Legion. It is a clean pistol for Apex. Mamă, Cacanito ăsta nu e jucător vechi? Nu, nu, nu. Și în primul rând nu-l cheamă Cacanito, îl cheamă Țațanito, da? Așa se citește, frate. Ah, ok. Refresh la stream e posibil. Nu, mă, eram acolo, ce ai? Țațanito? Dar mai era un jucător cu nume de genul ăsta. Tot cu Nito la final. Mamă, ce bă, ăsta îmi caut. And they have got 3 rifles, so pretty solid. And they also denied the bomb plant, so nothing really doing for Gamer Legion in this round. Apex will just be hoping to hold on to everything. They should have a pretty easy time here. Oh, maybe da, mă, a fost la Blue Jays, mă, Cacanito ăsta. Dar nu știu dacă îl știi de la Blue Jays. Looks like they're going to come back through underpass. Nu știu. Cine-i de acolo? Știu altul. Costinică? Hai băieții, haide Sebi! Bă, au jucat bine rău Game Origin la Colon, sincer, chiar am încredere în ei. Ce-a ales Game Origin? Overpass? Nu, zic ce-a ales Game Origin, că n-am fost atent.
Short player is always going to be quite important for the rounds to come. Mamă, ce delay e pe full TV. Short player and how the short player supports the da, overpass și Inferno, da, ultima, da. Of that position. Pana mea, le joacă bine pe toate, teoretic. Keep an eye on for those of you who play shorts at home. Ce face Andu Fasting? Că-s gras. Has he seen anything just yet? Maybe now? Oh, nu-i vede, nu? No. I-a văzut acum? Nu i-a văzut el. Nu pot să cred. Marf. I don't think he's seen Schema la Prinde pe level ăsta 3. cu spatele. What's turned around? This is okay. Someone will look Ah, out. ce ghinion. Should put an end to this. Bravo, Isaac. Ăla la palme pe ăsta. Oh, he's in the red! They're all in the red! They're gonna lose the round! Round's over! It's done. This is a wrap! Oh my days, they did enough damage. Kickson's got the right tool for the job, but bloody hell. Oh, he's seen Acord, then he's got a lot of the information. They have to disengage for as long as possible. That's a huge frag. Dar ăsta mono și What smoke. an escalation. Utility. He has a kit, he's got a smoke. Acord could have rotated by now. Oh my lord. He's dead. He's done for. He's done for. This is a wrap. Or is it? He's got a 5-second defuse. Acord! A fost bine pe bomba asta. Mamă, erau să ia la glob, bă. Ah, ăștia și omorul pe ăsta, bine rău. All died. Everybody got smoked. Bă, mamă, nu pot să cred, erau la Glocks. Man, Glocks. Oh man, that was a wild. Hai să că a avut șansa acolo. A avut o anuincă, a stat bine oricum. Guess they do enough damage and then suddenly Uite aici, it's a 4 sărit kills ăsta. in like 2 seconds from Glocks. You just never see that. Mamă, ce a tras Isaac la al doilea în con, ferească Dumnezeu, iar o gură. They've got an AWP in E, their băi, hands frate, of n-ai și Acord, săritura, while the CT's going for a little drop into Întâmplă și la casa mai mare, a? Bagă și de caze, much frate. done from that position. This Gamer Legion right now are grouped outside this B site. Nu cred că știu pe ăsta, Under, bă. Hai acord cu utilitățile alea bombă. Orice am dat flash-uri, bine? Deci nu le vedem fața, nu au băgat, că au camere parcă jucătorii, o să le bage în Plant hud. the bomb and wipe out all of the CTs. A retras ăla, mă. Couldn't really ask for more if you are going to lose the round. And it gives them so much potential in this one. Oh, Neelan's caught with a grenade in his hands. Flight warning for Bravo, Apex on the Wikios. speed bomb site, but it will still be lost. Casanito will make his way into market. Somewhat as Acord didn't quite take the shot there. That's certainly going to be a boon for Apex now in a 4-on-2 situation. Ah, dacă trăgea lui ăla. What he can. Hai, Sebi. Question of damage now for Volt if he can do any more. Make it expensive for them. Viața ăla. Three will survive in the end. Ce meci are G-Chem ăsta? Meciul cu Was that an VO1 AWP that deja. was in mid or a scout? I think it must have been an AWP, right? Because I'm expecting to delay this diffuse to retrieve that. Ia vezi, mă, acolo jos, stomatologul doctorul Sulaiman Al-Habib. Dacă vreți să vă faceți... Nu pot să cred că e sponsorul. Bă, frate, bă, ce... KFC, oricum avem niște sponsori de Doamne ferește. Gen, nu de Doamne ferește că să răi. Nu mă așteptam să apară la Counter. Păi ce ți-ai să apară? Cum ar fi să apară doctor stomatolog Bodea Valentin să moară Jana? Cum ar fi să apară? Care avea motociclete? Nu LG, nu asta clasice. Stai așa, fii atent. Îți anunț eu când se. Dorit ăsta am mai văzut în gaming, nu e o chestie așa. Bine, Honor, ăștia sunt de telefoane, parcă. De telefoane. Gen, aparțin de Huawei, mi se Aveți, mă, pare. Spotify. Sponsorul principal, frate. Da, interesant. De la barca. Only 5-on-4 for the CTs is Și ăștia par telefoane, sincer. a strong situation for them. Savi, ăștia, e o pizzerie aici pe 1 decembrie, bună rău de tot. Savi pizza, criminali, ești bun la cap. Niște meniuri de alea la 25 de lei, cu piept de pui și carton prăjit congelate toate, criminale, ești bun. Asta e cu luminile de la Things get more expensive for Apex. Suddenly it turns around. 2 la 2. They find themselves in a 2-on-3. Bomb falling back from Bravo, băi, Neelan Neelan. might get some sound cues. Apex will have to rotate slowly. As mid was very much compromised. Uite, mă, Abdul Latif Jamel There's Motors. two of them and they will split the defenses as well. Da. Și băiatul ăsta care nu știe ce e. A, uite, The Saudi Investment Bank. Ai înțeles? Și doctorul Suleiman Al-Habib.
through that mid position. Timing perfect. Ce mă, Kexan, mă, te-ai întors de când te-ai... Side of the head, and that should be the round over. Terrible timing for Kixon. He held that angle just a few seconds longer. I could have Cine actually e been really sponsorul de la coming Dota out 2 de through 15 milioane? Palace. Sponsorul la Doctor e și jucător de Dota 2 care are 12 MMR, nu știu ce înseamnă, dar văzusem în tweet. Și din câte știu e și sponsorul de la Dota 2 de 15 milioane. Mamă, deci doctorul la stomatolog. Omul e doctor stomatolog. Păi dacă are atâția bani, nu cred că e un doctor stomatolog bun. Cred că are o clinică, sincer, că altfel n-are cum să... N-are și el un cabinet la Piața Albă la rând acolo. Are ceva mai mult de asta, are spital de dinți. De ce să mut pe mai sus, mă? Că se vede tot. They didn't have that AWP of Nork there. It was just the riflers fighting mid. So those AKs actually were able to get a good amount of work done. They were able to bring it back into their advantage. Chiar are spital? Are un spital întreg. Aha! Așa am scurt. Bă, nu cred că înțelegeți că una e să ai un spital, alta e să dai 15 milioane de euro la un concurs de counter. Ferească Dumnezeu. Am văd, găsit și bun prieten arab. Dacă... Poți să-ți găsești dacă... Na. Nu, un prieten, un arab magnat. Un prieten, pare că ai zis așa? Arabi români am, dar arabi de ăștia magnați de ăștia. Să vină să zică, ia Jack și tu 1 milion de euro, fă un concurs de counter în România. Ia Jack și tu 1 milion de euro, dar na. Ară să mă plec. Ia să-ți văd un pic. Băricu. Great start for Gamer Legion, their turn to enjoy the luxuries of a early 5-on-4. Mamă. Bun, și știu și pe ăsta așa, bun. Perfect. Omor nou, că ăla, dar nu contează așa, mă cred. Down goes Dylan. 3 versus 2. Nork can really have some big impacts here. Acorn standing top mid at present. I think he's heard the rotation from Stico as well. But the bomb would be planted on the B bomb sites anyway. Was awkward for a rotation. Dar e același cuțic al meu, acolo. And now the hunt is on for the AWP. Oh, nice from Nork. Wise to the tricks of Acor. That smoke being dropped down. Figured that Acor was trying to cut him off. Hai să calculăm câte cămile valorează Jaxi. Quick decision from Nork to get away there. Apex doing a decent job in this round. They got that AWP into position. They got the early info on B. Yeah. But it was a good decisive call from Gamer Legion. They made sure they were all on the same page. Even if they weren't 100% perfect with their timing. Just the fact they had the weapons advantage. Are network doar de 14 miliarde. Are network de 14 miliarde și azi îți dau și 1% către mama mea. Finding a bit more success on those mid-trades in these rounds that have worked for them. I'm interested to see going forwards whether Apex continue to try and fight for mid or whether they're happy to give it up. For now though, their money is a little awkward. So it'll be all eyes on Nork in this next round. Panează-l pe la fake? Păi n-am cum, că nu-mi dau seama care e fake și care nu. Mamă, 2 zandi făcea se ceartă. Mamă, pleca mare, hai mă. Dar nu știu, știe la cine a picat. Mamă, chiar 0,1 la asta, adevărat, chiar mă gândeam că... Mamă, incredibil, ești nebun. Da, a dat și el 0,1 la asta, incredibil. Wow. I feel like it's the same game with some upgrades. And it has a new name to signify those upgrades. Like it's turning a corner, but it's not a new book. I think we're in the same book. Perhaps a new. Unde e la U, joacă meciul următor la U. No? Oh wow, so Nork actually drops a rifle to Assassinito as well. It's all his money here. Da, chiar greu. Apa adâncă. Love the I movement. wonder if they're expecting you'll get to save that AWP if they lose the round. We'll see. Vezi, partea bună, noi suntem mai aproape, sunt milionar decât el, corect, da, da, da. El e la un pic distanță să-și mute bani în alt cont. Noi suntem la o viață distanță. Se duce sunetul după o perioadă. Deci trebuie să închid stream-ul să dau drumul din nou. Deci e de la tine, nu de la mine. Eu nu știu ce să-i fac. Plătești detul la o dată. Cam rather in terms of positions and so on. Things are slowing down and becoming awkward for Gamer Legion now. We may be heading towards hesitation from them. Assassinito finds a second. How many rifles are there on the server for Apex? That's a question Gamer Legion don't know the answer to. This is so awkward for them now. Advantage Apex for sure. Nork is creeping with the AWP as well. Hai hardere.
No one's showing just yet, and at some point someone's got to plant the bomb, which means there'll be only 2 people here to defend. You see Nork threatening to emerge now. The fake plants are coming through. Isaac stuck in the corner. It only gets more awkward for Gamer Legion, but they've dropped the rifle of Castanito. There goes Jacob as well. Suddenly it's just down to Nork going for the flick down Palace. Not an easy round for Gamer Legion here. Not over just yet either. Nork looking for that second play so fast. He knows the last one's in Palace as well. Needed with 24 HP. This could be a loss for Gamer Legion. Is there a kit for him? Surely there isn't one. Băi frate, băi, nu mai speria. Does Nealand gamble on the lack of kit here? Is he a non-believer? This is so scary if you're the T side right now. Nork baiting with the scope. Nealand considering going to have a look. The pistol is out. The pistol would be enough, but Nealand is delaying enough to stop this one from happening. Oh, he just can't find that one connection he needed. And they survived the test. What an awkward round for Gamer Legion. I think they might have both run out of ammo with their AWPs there, because they both go to the pistol. Nork definitely ran out of shots with his sniper. That got so uncomfortable, and it was a good start from Apex. They just had a boost over those smokes for that rifle of Sasanito, which really stalled Gamer Legion significantly. But then the fights do come to Gamer Legion eventually. They hold on for the round win. This has been a scrappy back and forth start to this map, though. We do have that buy back for Apex now. No AWP this time. And they still want to fight for mid. They've got a couple of players in underpass. They might actually push through towards B. See who makes the first move here. Apex still waiting patiently. Jacob might get the timing right. It's the Mac 10 against him, but Nealand runs him down. Are they ready for the second man? They're losing numbers elsewhere. Gamer Legion clean on the 5-on-3. Very scrappy game of Mirage so far. No one able to stabilize their economy. And indeed it is. It's going to allow the rotation for Kickstand to make his way over towards A and support Nork. Sorry, support Castanito. He'll certainly need it. A lot of players coming his way. There's a lot of util here for Gamer Legion also. 1 minute on the clock. There may be an execute onto the bomb site. Indeed, the utility starts to come through now. That's giving time for Apex to fully commit to this bomb site as well, though. Nork pulling out some flashes, and Sasanito will punish the hesitation as Gamer Legion take their time coming out. 40 seconds, urgency is rising, but all the T's are on the bomb site now. But they still need to find the kills. 3 players still standing for Apex. Clock is becoming their friends now. As all the utilities gone for Gamer Legion, down to the 3-on-3. A fake plant, 20 seconds remain. This is getting very scary indeed. Nealand committing, and Kickstand's got that smoke to play with. Oh dear, oh dear, oh dear. Waited too long here, Gamer Legion. And I did wonder, the hesitation around the ramp. They had the players to trade out. They waited for the util to drop, and that buys time for all the CTs, all the remaining CTs to come to that bomb site and just give the biggest defense. Yeah, a little hesitation being shown from Gamer Legion with some of these side plays, but I also love what Apex did in that round. I mean, Nork played that so smart. He waits in underpass, he hears the players running away, he sees that B is clear, and he doesn't even go for the big flank, because that might take a little too long. If he starts running, he might get hurt. So he just actually runs back through mid to rotate a little faster. And that means as long as Sasanito slows them down slightly, they don't expect the rotate to be in so soon. They also just had no idea that there was another player on the site, because again, Sasanito was playing sort of around the smokes. It looked like he was playing retake. He's normally that A site anchor. So they just completely întrerup și fasting-ul de and that's all they need. Really nice work from Apex, but you're right, Gamer Legion will want that one back. 5-on-3 goes against them, and now Acor gets them another man advantage. Nu dă-l scupui, frate. Great early frag, and they're looking to find some momentum in this, but Kickstand is in position. Sasanito is here as well already. But this is very well defended. They sent the pistoleros in to try and make a play there. Oh, but that was another one for Acor. Denied on this occasion. Isaac will get the AWP at the very least. But then there were two momentum slipping away from Gamer Legion in round 8 of this game of Mirage. Unde o să mănânci jucătorii dacă mănâncă în altă parte în afară de mall? Și mă gândeam dacă au restaurante gen cum avem noi, sau cum are orice țară. Și dacă poți să stai la ele, restaurante pe trotuar. La asta mă refeream.
Păi au restaurante la jos acolo, mă, la hotele, cum ar veni, știi? Oricum ăștia au terase cu aer condiționat oricum. Au cu aer condiționat? Afară, gen. Tare. Că mă gândeam că mureai de cal, n-ai ce să... Zicea la la Vârcea că s-a dus în Arabia Saudită vara, că au aer condiționat peste tot ăștia, gen. Și afară, în foarte multe locuri. În stațiile de autobuz, nu? Not really much for them to do at this point. Nu știu. A rough start for Vault, 1-7. Definitely safe territory for the squad. You can see those 3 Trebuie X's. Cosmin, poți să-mi dai o nouă partajare? Still having a look. Hai să ai poftă, Doamne Creating ajută. some more space for the save, most likely. Nu m-am lăsat de FIFA, frate, Aline, cum să mă las, frate? Prima dragă să se uite niciodată, frate, dar să-i dai în pauză convențională, ai dat? Definitely feel like they let too many rounds slip. Stai mă să termine runda, mă. Deci te-am văzut până acum de 2 ori molfăind. Și eu n-am mâncat, l-am... Ah, că nu zic unde am mâncat ea. Looks like they are starting to get into the game now. And I really do feel as though the individuals from Apex have been showing up a little more strong than on the Game Legion side. Bravo, frate, așa, foarte bine. Rounds from Nork where they've really made the difference. Sanito slowly getting involved. In that one, it was Kicksound with the triple kill. This AWP is out for A-Core. Takes a bit of flame damage and they don't realize he can be behind the molly. Nork not expecting that angle, so another pick from A-Core. That is brutal. Nu la Nicu Balș, frate. Such a problem. So much time on the clock for a 5-on-4 for Gamer Legion. Bă, e bunicel, nu știu dacă s-a făcut. What they're carrying as well and the chances they might have in this round. Still mă la ultimul story de la gel, mă uit, retrieving that weapon anytime soon. Apex have gone aggressive in the meantime, but again, Stico is on an island on this A bomb site for the time being. Maybe he can buy himself time by splitting the attack with that smoke in Palace. We'll see if they wait for it. De pui cu orez. Ramp. No one fires any 4 roșii la mișto. 5 jalapeno, 3 castravezi normal și mai ceva pe care nu înțeleg, am plongări. Auzi ce Adriana Băcea, nu stă nimeni pe stradă acolo, sunt mall-urile full, au peste 300 doar în Riyadh. Cum mă 300 de mall-uri în Riyadh? Ce ai, ești bun la cap? Au că avem noi mega imagi? Mă rog. Mamă, 300 de mall-uri? N-are mă cum 300 de mall-uri, exagerat ce au doar mall-uri. Au blocuri de mall-uri. Ca la noi AFI, nu să fie 300 de AFI. A, să fie 300 de ce? De obor? De prosper. Nu pe Zandi a zis că are grad Zandi, mă. A zis că Zandi adevărat are grad, dacă vrea să now things are starting to fall apart. 2-on-2 though. Hold on a second. These Glocks have been dangerous before. Isaac loses his rifle, kills in a 1v2. Da, mă, să mor, deci uite, am o sau doar chestări acum, stai niște. 28 HP. He needs to die at some point. Acum așa reveni. Still make this expensive. Sassanito, did he see the elbow there? It's a big swing. And these rounds are... There's always a chance for something to happen. 300 de mult benzinării, bine, mă. Și, bă. Oricum arată turneul ăsta, zici că e turneul la Vaslui. Mă rog. La un oraș de România, frate, nu but then when they actually take the site, it's oftentimes going wrong for them, and then somehow they still bring rounds close, but they're not getting these rounds over the line, and their economy has been a real issue on the Gamer Legion side. They have struggled to get these proper full buys going. Acum 3 ani și o zi pierdea Barça 8 cu Bayern în Champions League. Andrei Dumălă. Just decided to save as much money as possible. Pistols in play, and they'll attempt to swarm onto this B site. Azi seara lungă fară un conferență România pe CS Super Cupa Europei. Aia zic, tată. Cine joacă în Super Cupa Europei? City cu Sevilla. Eu mă arăt. That's not something you see every day. Game Legion showing they are ready here as well. A-Core getting headshot through the wall. There's util for Gamer Legion here. They've got to be careful. They might not get a chance to use it the way things are going. Apex, a very studied team. They are all about the edges, this squad. Some great wallbangs and different places from them. Nice play from Kicksan. The reload will give his position away though, surely. A re-smoke as well. Regol Memphis de pai? Unde mai de pai? Nici nu știu. And in situations like this, which Barcelona echipă de pensionari. Frumos, frate. For this particular matchup, see if Neelan can get anything else done here.
Deci, a zis o fată aici pe cea parcă că au 300 de moluri și pe care vine Silviu că au 20 de moluri în Riyadh. Deci s-a mințit original, am înțeles. S-au dărâmat între timp, frate. Da, nu, asta e. Nici cred că era fată, era direct mare bărbat de la, știi ce zic? Păi cum Adriana, ce? Adriana cu 3 de nu și poză cu fată. Păi da, frate, da. Ce pot să-mi fac? Cosmina, cu 2 de O și să îmi pun poză cu o fată de pe net. Nu, tu ești mare. 22 sunt, auzi, bă, 22 pare o sumă super precisă căutată pe internet. Să mă am încredere în Alexander, să mă. E confirm. Da, 2 sunt la periferie. Uite, mă, ăla e Zan de adevărat, are 6 luni de membru ele. So a man advantage for Gamer Legion, but they've had a few of these. Te mă zice, am fost acum 4 luni, a pus și punct după 4 luni. Bă, frate, omul serios se vede după cum scrie pe internet. Mi-a număr. There's the frag right back. Deci băieți, dacă vreți să dați dovadă de seriozitate și vreți să păreți impunători pe internet, scrieți, frate, cu punct după fiecare propoziție. Închideți, frate, propoziție. Mork looking for that quick scope, trying to tag through triple. Big turn position will be denied, and Neelan's off to go and collect that bomb. They'll have no smokes. În Dubai sunt moluri cu 3 etaje și au un etaj la noi un aeroport. Punct. Bravo, Cristian. Alex pune andul astea de YouTube. Punct. Bun. Unless something crazy happens. No, it's going to continue towards that A bomb site. Apex have to read that the bomb is being collected with the bizarre delay. And look at the angles they've got now. Where does Neelan? Oh, this is so rough. Who goes? Dar nu înțeleg, ești nebun. De ce ne uităm și la Game Legend și fix meciul ăsta ești nebun când ne-a dat mesajul Volt înainte? Joacă prost. Atenție, harder. This could actually happen. What a back and forth we've got. Faking the plant. Cătălin? Da, mă, Ardule, mă! Ce le faci, măi, Hardulea, mă, mâncați-și. 4K in the rounds. It's never over until it's over in this game of Mirage. The back and forth is bonkers. E Cristian? Scuze, frate. That's a steal of a round from Neelan. Looked good for Gamer Legion initially, but they lose numbers, and this transfer, Kixan doesn't arrive in time. I think Nork had the chance to fire off that AWP shot, but as soon as you miss it, you're a sitting duck. And Neelan able to pull the round back. What a wild round that was, and now we get back into another hotly contested one. Oh, Kixan spotted, but not tagged by that AWP shot. No money in the bank really for either team. This is a big round here. Respect neamțul, respect George Lix. Foarte frumos, frate, să lăudați echipa superioară. Care a avut și ea un început mai slab de campionat. 0-0 cu Hetafe. Se întâmplă, frate, ce să... Na. Bă, degeaba să vedea un început absolut normal. Dacă n-ai bătut 4 ani la rând acolo, e absolut normal dacă să nu bași al 5-lea. Mai omorât analize, trebuie să pui la pariuri, mă. Dar ți-am zis ție, frate, că eu n-am conturi pe de-astea, gen. Ți-am zis ție, puteai să pui tu. Nu, dar așa spui acum, frate, lasă că ai făcut team cu de bilete pe azi. Da, ca moșii aia acolo pe bilete. Logic, ai biletele alea, 7 bilete cu 10 lei. Fratelo, pentru mine capitanul să că joacă la FCSB, chill. I think just mentally it's going to be really hard to overcome losing that 1v3 and then oricum, cred că dintre toți am cea mai mare unire la pariuri ever, ești nebun. Corect. Sunt singur om care joacă numai cotă 1.20, deci n-ai cum să te speri pe mine. Turn of events for Apex. In no uncertain terms. Era 12 ore un pe cooldown, doar pentru că am avut 17 kills. Da, gen în Riyadh ăsta așa, gen Ronaldo ăsta în afară să meargă la piscină chiar n-are ce să facă, că nu-ți cred că se ce la mall, că la omoară aia, îți dai seama. Trebuie să închidă mall-ul pentru el. Casa lui e un mall, oricum. Sau poate să ia la mall direct. Deci Neymar are așa. Poate are penthouse pe mall. 3 bucătari, Neymar. Da. 5 șoferi personali. Așa, 5. Adică în caz că e unul răcit, unul la un naș de nevastă. Nu, în cazul în care ești ratat, dacă trebuie să te ia și pe tine unul și unul pe Tibi, unul pe Maia, nu înțelegi? Și când tovarășul, da, corect. Are un avion privat, gen, pentru orice face el, adică gen, ia lui cum ar veni. Du-te, bă, vrei să te duci să joci un poker și tu în coasa de azur, du-te, frate, uite, ia ăsta, du-te liniștit și vii și tu când ai chef. Deci are un avion privat. Nu mai știu ce am mai auzit, stai că nu mai știu. Să mai gândesc un pic, dacă mai știi ce mai informații de-astea, să mi le zică și eu. Păi și Cămile cât are? Are, aia să vă zic o prostie, dar suntem și pe live și e și 3. Oare face petreceri din alea urâte? Cu băutură multă?
winner of this game. Sau Tot în ce ai. Arabia Saudită e cam, nu prea e ok. E, pentru el nu e nimic interesant. Make it through that. Then, Nu cred că se vinde alcool la magazin, mă, dar cred că la we've hotelul seen ăsta de many astea of these găsești rounds alcool. with strong advantages turn around and go the way of the other team, and I feel like 80.000 la victorie, mam. this is going to have to be early nerves out of the way if they are to face a heroic in the next game. Otherwise, that may be a whole smash of an affair. 80.000 prima la victorie? Ah, asta nu știam. There goes the Desert Eagle. Mai bine pune poză când pierde ce se mai câștigat. A Desert Eagle, maybe Texas. Adevărat, nu e ăia 500 de ăia 80.000 că ai bătut, măcar ești tu 500. Video with it though, because it had a counterweight on the front of it. Although really we should have, because it Oare doesn't tu avea really matter so story-ul, much. And I think the counterweight speaks to how crazy a firearm it is in real life. Oh, Kickstand found the bomb carrier. The juicy weapon is able to pick it up as well, but I'm not sure if they can get far enough. Storiu cam Completely in the middle of 30% din valoarea postului așa. now. 50 de Adică 205.000 pe story? Da. I don't think Kickstand's going to get 200.000, into a 200.000, position depinde in time cât vrea să actually. dea. Planting for short then. But again, there is a Că la nervousness ține even 24 to de ore, rounds like postul this dispare, știi? when things like that happen. But I think they'll be fine on this occasion. Maybe a rifle to be collected in mid, maybe not. Yeah, we're getting a lot of weird positions. Nealan nearly taking shots from both sides. Kickstand does what he can. Eventual, ia Dubai mi se pare cele mai urâte orașe, n-ai ce să faci, eventual te primi în mall. Try and move in towards him. Oh, he's not ready. Down, take a bit of Sunt, full frate, damage. de Dubai am auzit că mai te dai pe o tiroliană, de-alea, mai te mai duci la o piscină, mai mănânci la un restaurant, mai alea, mai vezi un superior. Dar stai, Dubai în ce țară? Tot în Arabia. Arabia Saudită nu e în Emirate? Ba da, Yeah, just look at the minimap here. doar diferența nu sunt țările arabe. Ei, nu, frate, Emirate e una, Arabia Saudită e altceva. Emiratele Arabe Unite. Only Da, one în round Emirate. difference between these two teams as we get back into the buy. Mă, pe uite mă, Dubai arată altfel, ești nebun, ai Burj Khalifa, ai Burj Al Arab. Ce mai e pe aici? Diristor Donor, Dubai Mall, altă, 4 ore? Am plecat. Emiratele Arabe și Arabia, mamă cât de mare e Arabia Saudită, nu pot să cred așa ceva. Din Turcia sunt 5 ore, să știi. Deci tu n-ai idee cât de mare e Arabia Saudită și cât de mică sunt Emiratele, Qatar și celelalte. Making their way into the A bomb site. Those are the kind of movements you wanted to see in that awkward one where they went for that execute in the 5-on-3. Isaac holding down the rotation as well. Nowhere to hide for Apex, really. Combined $100 between these two players. Now a little more. But again, devastation as Gamer Legion are still heading towards that number 8. As I mentioned before, about to tie the score now. But again, the money's just not going to be there for Apex. That's a devastating Gata, round. ce de Just the mâncat. way that Sunt bine happens rog for în Legion Apex after you've had to take some lower buys. Este moară Geana. It was just Jacob Făceați gură când vă recomandam, când vă recomandam Adidas de 6-700 de lei și când făceați să moară frații mei, sunteți toți mergi în Dubai, ești de bun? Aveți minim 10 ștampile pe pașaport. And that means Kios will seal the deal, 7-7. And this is with Apex getting off to that good start, winning the pistol, having a 3-0 lead on their map. Nu prea sunt conectat cu băieții la Gamer Legion, adică doar cu Sebi așa, dar nu prea am urmărit. Nu mai am telefon, bă. And there's that timing. Jacob just looked away, Kios sneaks past. Momentan m-am plimbat, m-am schimbat pe navi. Bă, mă duc să-mi iau I telefonul. think Apex maybe had a chance even for Tot e best of 3, băi. 10 rounds out of this half. Oameni, ce să mănânc și eu când termin fasting la top, cred că bag mare, nu știu, mare pui la rotisor. Bă, frate, bă, e cineva de aici care îi place pui la rotisor, să spună drept, frate, deci să spună acum, bă, mie îmi place pui la rotisor și nu mi-e frică să recunosc. Deci acum e momentul adevărul, chiar acum m-am gândit. Da? Bun. Nu? Să mâncați pui la rotisor așa, nu? Da, e rău, frate, bravo, frate. Mâncați puiul ăla uscat, băi, care n-are pic de grăsime de astea. Bravo, băi, frate. Some good ground. Logic că e uscat, ce aveți? Apex have started
conceding this mid control a little more as the half has gone on. Was looking for a fight through connector. Șucarule, șucarule. Plătești și tu în momentul că te auzi în datorii. Both sides, and he will try, but Nort wins the first duel. Cum mă aud prost? Oh, hasn't worked out. The ramp play was there for a while in an aggressive Tu ești position. maker, frate, dar pui la rotisori o vrăjeală, nu e? As well to clear out these positions and compromise the angles. Stico with the scout though, time and maybe his best friend now. 30 seconds on the clock. Will there be more hesitation? 3 players on the A bomb site. We've got Acore lurking in mid. And again, there's no smokes left. So how they get this bomb plant? The awkwardness is just seeping through the walls now. Will there be cover? Oh, the default plant. There's a tag on Snealing, but he's been allowed to get that bomb plant with not enough cover there. That was a chance. Poate îmi face NaVi vreo surpriză că i-am pus pe bile de 30 de lei. O, frate, important e să pariezi cât își permiți. Bă, ceata, chiar așa v-ați supărat pe mine, mă, nu mai puneți un story, mă, să mor eu de nu. Nu mai puneți un story cu mine, ești de bun? Un story, bă, frate, bă, live-uri de-astea lungi, așa, 7000 de ani, dar un story nu mai puneți, să mor eu. Did a really good job to get into that position. Și părere pui la rotisor că a pornit al ceartă aici, pe ce ceartă, mă? Am zis că nu înțeleg oamenii cărora le place pui la rotisor. Bă, eu stai așa, am mâncat, nu mai pui la rotisor, numai gen din... Da, din Oșan, din... Da, alea nu, n-am mâncat ăsta bun. Nici eu nu sunt neapărat fan. Toate sunt uscate. Nu știu, am mâncat toate două, nu pot să zic că m-a rupt așa, adică unde era așa, unde prindea mai mult rotisat, parcă mai mergeau să mai urc pe un copan, dar după când rămânea la pieptul ăla era... Da, bă, n-aveam un sas, da. Da. Dar restul nu prea aveau haz, nu știu. Mai e jucabil R10 tot, cine e R10? A, Ronaldinho? Logic. Ridic o dată o leacă bretonul? Ia vezi mă aici la unde se ăștia, sau? Mai vezi, bă, cascada asta, aici îmi fac eu duș. Cascada Niagara, nu mai suferiți, ești nebun. Mâine mă tund înainte de live, mâine intrăm de la 5. Nu o să ne uităm la G2 cu Nine ăla, că e mai așa meciul. Mâine mă tund și vin direct truns. Pregătit, parfum, băiat salon o să vin. Bă, aparent eu și logodnica mea, pentru că pot să-i spun așa, am decis ca meniul de astăzi să fie unul sănătos și vom merge la Kaufland să luăm chestii pentru burger. Și mă! Bravo, frate. Nu e, dacă le iei din magazin e mai prost decât dacă ți-l faci singur, corect? Ce? Corect. Ce ai zis? Dacă îl comanzi e mai prost decât dacă ți-l faci singur, corect? Păi da, bă, frate, mi-l fac eu și îmi fac tzatziki și gata, atâta, nu-mi pun mizerii în el. Păi ce, poți să pui salată, poți să iei și cașcaval light dacă vrei. Logic. Și mă, e bine, nu? Mă, că e bine, fără cartofi, oricum, nu există cartofi. Mai ce mai rău lucru, ești, nu poți să faci cartofi, dar poți să faci la air fryer sau să nu fie prăjiți. La fryer ești tu, băi, ai auzit? O să nu fie prăjiți, nu sunt ok dacă nu-i faci. La cuptor cred că-i fac, vedem. Scuze că am țipat, frate, dar m-am entuziasmat și. Maioneză light, nu știu, n-am găsit așa ceva până acum. Nu-mi place maioneză. Am căutat, dar n-am găsit maioneză light. Fără pâine? Adevărat, băi, frate, ești o chiflă de-aia neagră. Da. Na, uite, vezi, aici e o problemă legată de chiflă, dar... Că nu e așa răuria de asta, sincer. Chiar, nu știu cum e, bă, ce v-ați uitat la când joacă Ronaldo acolo, e haos, că cred că mai joacă sezonul următor și parcă mai știu să-i fac o vizită, sincer. Să văd și un meci. Cât de rău poate să fie? Un mall corect, un meci acasă, că oricum de băut nu se bea. Bă... El la ce pe el, Al Nassr? Da, Al Nassr, Ăștia sunt, din Riyadh, nu? Da. Nu cred că e Caterinca, sincer. Eu cred, eu ce mă uitam, fiantii mi-am aminte când jucară 2 și mai dădeau ăștia la sport.ro sau nu mai știu ce dădeau și cred că, nu știu cum e acum, dar oamenii băgau muzică de-aia de-a lor prin tribună. Gen, băgau slujbe și de-astea. Nu are, frate, nu-i problemă aici, mă, că îmi bag și eu guță și florici cardealului încă și nu-i problemă, da? From the T side, there's the bait from Isaac. Will he be checked for with these Julies? He will be. Sasanito, great jiggle from him, and those Julies are dealt with handily. Mamă, ce le face Isaac? But Isaac is here as well, and suddenly there are two, Stico and Nork in a 2 versus 4. Very fast moving round. Ce le faci? Bă, vezi că poate să bată 2-0 Gamer8 dacă iau pistolele astea aici și nu pierd la Fulico.
if he can find them in time. Chiar mi se pare, mamă, dar Isaac ăsta e rege de când am... Bravo, mă, băieți. Nilă, nu știu cu nou. Am văzut că a scris cineva că Rădoi a jucat în cealaltă Arabia. Rădoi a jucat la Al-Hilal. They split the pistols. Te duci la derby la server sau la la șase acolo, că nu mai rudele de la Shake, îți dai seama. It ends up being a really successful round for Gamer Legion. Hai mă băieți, mă, hai mă cu Sebi, mă, hai mă un pic, mă, 4 cu 12. Trades in their favor. Nu, mai ce la un meci ăsta chill, să știu sigur că prin loc, îți dai seama. Vizităm unul dintre cele 300 de moluri și pe spate gaming. Și fântâna aia merită vizitată, n-ai degeaba. Isaac definitely mai duce la capable Miami of the occasional carry performance. 13 ore cu avionul baft. Dating back to the major. Da, mă, da, vezi regele. He's also having a good game. Păi nu mai sunt bilete. For Apex in this round, not too much to talk about. Hixan, as the in-game leader, is forced into buying the flashes. He's trying to set up Glocks in this round. Need some God flashes in this one. I mean, the only way this maybe works is Isaac doesn't have much assistance immediately. If the timing is right, he could get run down. Oh, and he hasn't spotted them close the gap. Looks like Apex are actually trying to fake that out, though. Now they're going to go for it. Out the window, there you go. Isaac, you are in trouble, sir. Or is he? Volt comes through with some new batteries to help out. Oh, that's a glorious grenade as well. That's really good and used to what Kicksan can get done. Well, that's a great response from Gamer Legion. Volt, right place, right time. Helping his teammates out, who you could see was trying to conserve his bullets with that MP9. You can run out real fast when you've got that many people coming towards you. People think, okay, yeah, the fast fire rate will certainly help. Mă apuc de voi, ești bun cu like-urile. Mă apuc de voi cu like-urile dacă nu dați like-uri, ești nebun. Mă apuc de voi fără mișto. I think it's been a bit shaky in that first half for Apex. Predictul la meciul de azi? Bă, eu zic că îi bat Gamer Legion pe Apex. Heroi cu Falcons o să fie foarte greu, dar eu zic că o să joace bine Falcons. Eu zic că o să joace peste așteptări Falcons. Poate chiar să ia o hartă, vedem, nu știu, sper. Ar fi tare. Și eu zic că bate NaVi pe Furia. Așa văd meciurile de azi. Isaac misses his AWP shot though, so Stico brings one back, and now Neelan feels a little uncomfortable. Into the ramp smoke. Vedeți? Era mai aproape de zi de aici Nico, ăsta Stico și îl vedea înainte. Neelan's position is crazy good. Stico ready? No way. Neelan brings his team into the advantage. Yeah, that's a free kill for Gamer Legion. Poți să mai zici o dată că eram și eu pe Sperbe făceam un bilet. Adică pe Betano, voiam zic. Ce să zic? Mai zici o dată prosticule, te rog? Că bate GL, pierde Falcons și bate NaVi. Și mă rog, nu știu că iau hartă sau nu Falcons, dar poate să fac o surpriză. Dar eu eram încrezător la cum mergeau placurile. Gogo, și are să pun la moral, nu se uită la live fără de like. Nu mai zic nimic. Bravo, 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 las că e bine. Norkis dropped, leaving Sassanito in a 1 versus 2. Down to the wire once again. Bomb planted. He was jumping through the smoke. He's just given a 1v1 for free. What's happening? What am I witnessing? Hai, Sebi, am mare încredere în tine. Ai șmecheria românească, faci pârla românească cu Miraj. Hai, măi, Sebi. 100% trust in you. Flash aici? I think the jump through the smoke was to stop Sassanito from disappearing anywhere, but where was the communication? They got to do it together at least. Să se bage împreună, da, cum aș comentarul, dacă se băga unul stânga, unul dreapta. Trebuia să se bage primul în dreapta, Volts acum și ăsta în stânga. Oh, a fost miscom aici oricum, miss chemistry, n-are nimic, oricum nu e rău. Nu e rău. Cumpără runda asta. Ok, au bai mai bun, vrei să vă minte? Au două macuri, un Galil și două acauri ăștia, au pus de arme ca lumea, auzi. Aha, nu mai au 3 arme ca lumea. Acum câștigă duel, mă, versus M4 și AUG și îi seacă pe amândoi. Ce s-a întâmplat? Trebuie să pun că ăsta e live până la 9. Frate, suntem live toată ziua astăzi. De-aia zic, dați și voi niște like-uri acum la început, să nu vă mai zăpăceți după, chiar așa greu e, ești bun. Ouch.
absolutely don't want to lose any more. Vedeți că luna asta, după cum vedeți pe ecran, tombolă monitor 360 de Hz și 3 cuțite, adică o să fie 4 câștigători la tombolă luna asta. Dacă câștigați un meci în clan. Just find somewhere to hide. Bine? Easy peasy lemon squeezy. So unpredictable. Yeah, I was about to say it's extremely Ce mai repede meciul dacă 3-2-0, bă, va trebui să vedem. O să vedem că Cloud9 ne-au bătut pe Fnatic pe harta lor și dacă câștigă pe harta lor Cloud9 o să fie 2-0 și vedem ce se va întâmpla. Și Gamers8 și ei conduc pe harta adversarilor, deci vedem. Bă, și-a revenit Voltage, nebun, are 8 cu 14 Edison. Oh, they're taking heavy losses now, Gamers8. Left the B bomb site with 4 alive. The end of the round only. Ăsta de la job of the pop, spor la treabă să vezi. Bă, băi, dacă sunteți la muncă la... că te știu și eu, frate. Dacă sunteți la muncă, spor la treabă, băi. Să meargă repede și vă aștept și acasă, că mă prindeți toată ziua pe live. Apropo de muncă, frate, chiar nu faci și noi un contract, nu? Bă, frate, băiatul ăsta mă ține numai pe gratis, incredibil, ca idee și să știți și voi, în check-in trăiesc. Tombola se trage pe live, da. Eu particip aici la toate sesiunile de co-casting. Bă, frate, și n-am fost băgat în seamă cu niciun contract, n-am fost atins și eu cu... Mi-a aruncat eu la 0 de așa de... Bă, frate, trebuie să faci voluntariat până îți demonstrezi valoarea și după care vor veni contractele. Am castat la major. Adică ce poate să fie mai... Nu, mi se pare... Da, contractele pentru următoarele evenimente sunt cărți. Mă. Lol. O rundă elegantă, nu? Ala, ce timing are ăsta în con, nu mai are bat. Plus pronosticuri, adevărat. A murit acolo. E groasă runda asta, nu e gata oricum. Mamă, Volta Dara și în short ăla l-a auzit. Da, la mișto, mă. Bomba? N-avea armură, era greu să-l omor aici. Ma. Uite ce rundă, 5-2. Only Nealon has Kevlar at this point. That could have been a more devastating grenade. And now Nealon's in a clutch 1v2 again on the bomb site, unbeknownst to Stico. On this occasion, it works out for Apex and the score will be tied 10-10. These rounds are... I'm almost speechless, like it's just... madness from game to game, but this is what Mirage is good for. Action. Yeah, you could also just see the intensity, I feel like. A prins un băiat pe ceea ce când am jucat CS, s-a jucat în clan și când s-a jucat Counter din 2000 și că a prins cu niște băi și l-au cărat. Bravo, Cezare! Ai tras jackpot-ul, mâncați! Băi, vă zic, azi am intrat și eu pe clan și fac... Jump out, Sassanito gets away with it. He is on fire right now. He is on a tear. Jacob will get taken down in reply. We'll see if Apex decide to make any moves off the back of that. They are going to go aggressive up mid in response. Ce counter era în 2000, da? Sassanito has been very important in the success that Apex have had in this game. Bine, era asemănător, oricum nu era mare. Sau de fapt, ba da, a fost... The timing. Timing prinde și... That's got to be so frustrating. Looking for Acor now. Great position, hiding from short, but Acor will drop him. Didn't have the HP to go for that third duel. Remainder of Apex towards B now. Pelea runda, mă. Dar au venit bine doi aici. Acest smoke pentru a bloca spațiul din apartamentele B. Good angle from Acor, but a better Se headshot așteaptă from la Isaac Stico. oricum. Le face Isaac rege 22 cu 13. Amă că Mudric nu știe, Bravo, Isaac rege, le tocuri mâncați și gura ta. Mamă, ce meci are Isaac și da și Nila, nicară ca pe copiilor. Dacă mai face acolo rundă două bună și revine un pic se mică, ăsta e aici, nebun, a plecat meciul. Deci ce va fi final la CSGO la 23 la sau programul eveniment. Duminică, cred, bro. Pică live-ul la cam F5, se mică pe pică live. Procesorul meu stă în 0,6% și am 0 draw frame-uri. Sau pică YouTube-ul, nu e de la... Am văzut ceva de la YouTube niște probleme, gen mai... M-am uitat la băieții de ăștia de Counter. Frama rău de tot... Dar nu știu dacă de la... Bine, nu e, la mine mi-a arătat conexiune excelentă, 0 draw frame. Tu ai calculator de... NASA, mă, ce ai?
How does Kixan get this Max 10 working? Boosted into window, a run into jungle maybe. Over towards the B-bomb sites at the moment. Could be out those windows. There's a good flashes as well. If anyone's standing on the van, Mamă, da. Mamă, ce am distrat aici Nilan, l-a trimis direct pe ăla la B. Direct pe ăla la boost. Bine rău de tot. Chiar se băga bine în rampă. He's been getting the sneaky ones. Under the radar frags for Isaac. See Nilan in these clutches. 45 seconds on the clock. Apex have got a fair amount of util. Smoke onto Sassanito will be very, very key. Frags even more key. Clock is running down though, and Keels' position may become more important depending on where that bomb is planted, but there is a flash towards that ramp. Perhaps they know he's going to go for the peak. Can't find the angle. Era solo moarea lui, a dat în cap. A lot of scary bomb plants in both halves. Ce anume, ce s-a se vede bine la tine? Se vede bine, da. Nu am nimic. This is on Gamer Legion. Sassanito looking to do more now, swinging on two. That's good information for the remainder of the squad though. Nork is working in that short position. Nu-i ziceam ce ai, asta nu se trebuie. Gone now for Gamer Legion. Now Nork has been activated. Kixan with that Mac 10 coming to life now. It's becoming a nuisance. Isaac moving through. And then it was Cezar să rămână de 50 de ron, bro. Mersi frumos. Dar ce e la un an acolo, unul ăla? Oh, there's a big puncture from Acor. Is there time? There is. Let's go, Gamer Legion! Moved to 12. Sărbătorește primul super... Ai, primul super chat, mă. Ah, uite cum apare când e primul super chat, am înțeles! Practic e cu baloane cu darea la prima donație. Da, Bob, Cezar. Mai furge, ok. Mai furge un pic la băieți, dar nu trebuie să vă agitați. Își va reveni tot. Totul va fi în regulă. But Gamer Legion have the slight edge again. Again. This is starting to get sketchy for Apex now. Even with the bomb plant, they are 12-10 down on their map pick. Mai ales dacă ați dat și voi un like să fie totuși cele 2500 de like-uri pentru cele 2500 de persoane prezente. Ar fi ceva de vis, frate. Currently on a 3 loss streak on Mirage. Și bilet ai pus? Ce-am pus așa, Gamer Legion 2 și 2 plus. They've shown they can be competitive on this map. Adică 2-0. And I actually like getting Sassanito the AK in this round. He's been getting a lot of openers. 3 plus, adică 3 find a way in this round. Ce meci mai e? NaVi, ambele înscriu, adică o să fie 1-1. Cam asta a fost. These flashes need to be on point. 4 flashes for the Apex squad. Looks like retake territory for Gamer Legion. One incendiary in the hands of Volt to be used later on. He's currently on short. And indeed, they've just got to fall back and go for the retake afterwards. They're going to be a push towards 50 de milioane face position though. Isaac's got to make sure he keeps his gun out. Neelan will stop Sneeko. Mamă, ce nade bun aici. Running out of bullets though, but the ankles are here. They've got the numbers in the right places. That's Sneeko's got something to say, but only 5 HP for him now and 3 more to find. Bine, mă. Asking too much on this occasion. Da, băieți, 13-10. Let's go, Gamer Legion. Cât e în partea cealaltă scorul, chat? Yeah, I don't mind the idea there from Băi, mersi frumos că ați pus story-uri și de-alea. Mai văd aici notificări și 6-1. A pus un băiat. Băi, frate! My Maybe if there was man. only one CT positioned in towards that area, you could get a kill. But there were just a few of them ready on the hold. Still Sassanito looking dangerous, even under those difficult circumstances. It hasn't led to enough round wins, though, considering the form he's been in. Nork goes for that AWP. He has to sacrifice a helmet to go with that. Meanwhile, Sassanito out mid early, but Acor there to meet him. Finally, they put an end to him. And this mid-fight, so good for Gamer Legion. Keels gets 2. That is a 5-on-2 right at the start of the round. Gamer Legion are taking over here. 2-0 pentru Fnatica, ok. Humongous advantage, especially this late in the game as well. Money is quite lacking for Apex. Da, Darius, ai zis 16-13. Ești ceva de there to do 2 versus 5, make it 1. No mercy being shown by Gamer Legion. Feels like they might be in full control now. And the finish line is certainly in sight as far as Mirage is concerned. Dar ce
Bă, să mor de nou, asta nu mi se pare o greșeală. De ce au pus ăștia la tabela de scor la Apex APKS? Nu spune că e prescurtare, că mai lipsește o literă. De la ce, mă? Că n-am stat atent. La tabela de scor nu vezi cum se trecuți Apex, că e APKS și mai lipsește o literă, adică nu e ca și cum e Apex-os, Tibisti, de trebuie să faci prescurtare. Păi da, mă, dar vezi că se mărește, se pune Apex, e? Bine, mă, și... Nu puteai să pui APS sau APK, pui APS. Da, și, mă, da, corect, frumos. Eu prost, scuze. One loss in a series and you are gone. It is cutthroat this format. Și acum fii atent, se taie ușii. Nu știu dacă e 2-0 la C9, altceva. dacă începe mai repede la 1, nu știu. Mamă, ia vezi retake full aici să mor. Streaming in there, and again, Gamers8 will try to play it safe. Acor making it hurt for Apex. Love these grenades. Mamă, ce nade bun. Nice one over towards the bench as well. But again, Gamers8 posturing for a round win. Doesn't matter if the bomb gets planted. Just focus on winning the round, putting yourself in the strongest position to do so. Auzi, nu, prescurtarea va să fie maxim. Da? Serios? Asta e o regulă în viață, gen? Da, păi la Fnatic mi se pare fână tăcă. Așa e la... Mamă. Tare, mersi frumos, Alex, cu stack. Nu te-am învățat ceva. Nu e, asta e doar așa, doar la... Cred că e o regulă între produsele ăștia de... Între băieți care fac producție, nu cred că e ceva neapărat. Bă, v-am lăsat, mă, o să fac cumpărături, frate, să fiu și eu. Bine, măi, frate, măi, succes. Hai, ne auzim mai încolo la NaVi. Până că... Intru și eu la NaVi. Să aveți grijă de voi, băieți, aerul condiționat la maxim. O seară, O seară, mă, după amiază. Și fiți cuminți, da? O după amiază. That kill in behind is exactly as Gamers8 are trying to move back into the bomb site, and that means those short players instantly turn around, and suddenly Apex have this two-sided hit where it's awkward for Gamers8 to figure out exactly what's going on. I'm sure the communication got super hectic, and so those players moving to the site don't have the backup that they thought they were going to get. That allows Apex a steal of a round. That means that Apex is still in this one. A long way to go, but that's a good start. Again, Sassanito just continues his fine form. Up to 26 fac canal permanent la tine pe Teamspeak, trebuie să ai 6 luni de membru. De ce folosești Teamspeak și nu Discord? E mai... consumă mai puține resurse. Consumă mai puține resurse și de-aia. Toată lumea are PC-uri bune. Will he be rewarded though? Might be walking into a double peek if he goes further. Bolt checking the underpass for him. A stalemate of sorts. Apex definitely waiting for a peek here. Maybe a lack of presence from Gamers8 elsewhere, giving them a clue as to what might be happening here. This is burning their clock though. That said, they have a lot of utility. But the try peek comes in and then Jacob. You see it, like they had an idea, but they found out in the worst way as Acor falls off. Lovely grenade onto Kicksan as well. What is your response, Apex? Trying to keep Gamers8 off of game point, and it's going from bad to worse. Kicksan drops by Isaac, who picks up the reins from Acor and continues to move forward now. Little Jiggle doesn't fancy it, but it looks like he's going back to the well. Perhaps not. They can sit on this advantage now. 5 on 3, 45 seconds remaining. Ooh, my word, that's meaty grenade. Sassanito will try and do what he can. The timing might be right. He hits the headshot. But he's got to be ready for one more player towards the site itself. Did he spot Kios? I'm not sure. He's still looking on different angles and now jumps to his doom. Stiko's still doing what he can, but the bomb is in the apartments alone. Dacă pierzi și asta 2 la 3 e groasă. Mamă, erau lurk. Does not get this kill. The time is against them. 10 seconds. He's alone on this site. And surely Nork is screwed here. Nothing he can do. No way to get that bomb down. It is map point Gamers8. Props to Kios for not peeking there in that smoke. This standoff was so great in mid. It's like Apex had the right idea, but eventually it's down to them to make a play. It's their clock which is running down.
Their time which is running out on the map overall now. Gamer Legion with 4 chances to take this, but the AKs are out once again for Apex. And Deci e DG, mamă, adevărat ce bine începuse meciul și acum... Haide, mă. They bait Kios into those shots, and they actually spam him back through the smoke. He couldn't get the clean kill. So Apex off to a good start here. Acum mi se pare surpriz un pic Nilan ăsta până acum, nu o să vă mint. Sincer. Going for aggression of his own, but Jacob puts a swift stop to his aggressive play. Trebuie să facă save aici, că eu spas și singur runda următoare, dacă dă și Nilan Armon. Ar trebui să facă stack. Uite, asta și fac, au lăsat BO și fac stack în aia. Dacă intra bine, dacă nu, fac save. Because there's not much money on the squad. So this comeback, you know, it's like around 29. It wouldn't be too difficult if things continue in this fashion. Nealon caught sleeping there with a much better angle. Oh. Apex still creeping and clearing everybody out, bleaching the floors across the map. Not opting to collect the AWP. And again, they've broken the money for Gamer Legion, just 3 rounds away. How many buy rounds are even remaining? Maybe one buy round and a fourth buy for Gamer Legion. So suddenly things have become a lot closer than they look. Streamul lor, e rezoluția e Full HD. Yeah, and that AWP of Acor has been pretty important for La them in București some of durează these 5 ore să faci CT cumpărături? rounds. Bă, nu, dar o oră tot durează, gen că... Na, dacă ești într-un supermarket ăsta mare, 50 cente până ajungi acolo, plus până te plimbi pe acolo, până alea durează o oră. Poate și mai mult, depinde cum se mișcă ei. Dacă ești pe rapiditate, și nu durează mult. Gamer Legion might struggle to get that out again with how their economy is right now. Actually investing a bit into this round. They're really going to struggle to get gun rounds out here. I think they might only get one proper gun round in round 30. Aș vrea să bată Cloud9 2-0, sincer, să văd dacă încep meciurile mai devreme. Sau Gamer Legion. Anul bisepicul Cloud9, nu? Ne uităm după chat la Cloud9? Ne uităm la Cloud9 după? Ai primit beta la FIFA? De ce aș primi eu beta la FIFA? Că n-am vreo treabă cu FIFA sau cu ei sau cu ceva. Eu zic că o să facem opening în perioada în care o să fie pauză la meciuri, eu așa zic, sau vedem. I do like this from Gamer Legion. Stacking on this A site. They have the luxury of taking a risk in this round, because their money will be bad in the next one anyway. So worst case, you wouldn't hate saving these guns. This gamble stack all the way with payoff. Sasanito making sure he's at headshot height. That's an important first fight to win. Oricum cred că e mare overtime aici, simt că sunt gură de babă, dar simt că ăsta e adevărul, cred că e mare overtime aici. Reckon Gamer Legion might be up to here, showing some presence towards that B bomb site. That bomb seems to be creeping towards A, while Jacob's walking into B at the same time as Nork is walking into A. Oh. And there's time to rotate that bomb. Jacob gets a kill on that B bomb site. Isaac starting to wonder. The urgency is rising, but it's still one towards default. Nealon now with that MP9 catches the bomb carrier. This is awkward again. 24 seconds. Bomb carrier's down. Nealon always a problem, but too many men have fallen, and Apex will press on. Te pup, Radu, mersi de membru, să rămână. Impressive that Nealon got away with switching to the AK there. I thought he might be screwed as soon as he tried to make the swap. But got away with the second kill. Didn't have enough backup there on the site, sadly. If his teammate wasn't spotted so easily, it could have been different. And look at this from Gamer Legion. Chat, am discutat despre CS2 la începutul live-ului. Îți dați acolo, că am stat ceva și am vorbit. Calculated risk. Oh, Acor, down he goes. I love the movement, that the flashes were there. The detail was enough. How do you get that AWP back? It's going to be so hard, but everyone else has a USP. I mean, yeah, that's your best shot, but... Nealon would like a refund. He has been denied. Știe, frate, nimeni când se dă drumul. Refund policy. This is the whole game now. Oh, Apex no, Apex no. Oh, boy. Mamă, ce cobra e JKM ăsta.
Well, that makes this round a little awkward. Nealan Ce won't have cobră money, e but Jake the omul rest of ăsta. the team will have the full buy. That was a bold call from Gamer Legion. They could have just saved for the full buy in round 30, but they wanted that AWP. The opening move doesn't pay off for them. Now we'll see how that impacts their buy here. It should be Nealan Nealan on a ăsta weaker are weapon CZ să moară și Ana. CZ for round 30. Nu e așa bine, băieți, dar nu e nici de rău. Nu e nici așa de rău. Very fast through mid is Assassinito, instrumental in many of the rounds that Apex have been able to win. Jacob with a big end, lurking as bombs on the floor. War of attrition on the A side, but just through the wall's not going to be enough. That allows control of that bomb then. Only 2 Gamer Legion players remain. We've seen many rounds turn on their head though. They've got position to split the bomb site, but no info towards Chat, mă întorc în 2 secunde. Minute 15 on the clock. If they cut noise and wait, then maybe there'll only be 1 CT to deal with, but they are moving together here. Isaac and Volt. Assassinito loses a duel, but only Isaac is spotted. What do they make of that? Trying to finish him off now, but Volt's here to trade. Jacob's got 15 HP. Creeping forward, brave enough to finish off the job, and we will head to overtime after all. They broke the money just when they needed to. That CT money, and that opened the door for the comeback. Big sigh of relief there from Apex. Had to win 4 in a row to take us to overtime on their T side. But as you said, breaking the bank was a massive difference maker. And we go straight into overtime with Gamer Legion opting for a top. Earlier, how Acor had been so successful in some of those opening fights. They've got 2 AWPs that can try their luck early. Utility on mid, but Acor will be posted up, and he misses the mark. Oh, that's brutal. The AWP where the second AWP will be lost as well. That's $16,000 down the drain. It's a brutal misbreaker. He's been so dependable for the lion's share of this game, especially with your presence being shown elsewhere. Almost baited by peak opportunity. They still want to take a measured approach, as we can see. No need to increase the risk of variance with over a minute on the clock, so they'll take their time. They slowly edge their way towards the conclusion. Start to wonder about that clock though. $30 seconds. He's buying time for rotation now. Nealan's here already. He's spotted by Nork. By Zico. Bank 20 seconds to get this bomb planted. His crosshair was bang on Sassanito's head, but he's still a hard man to frag. 32 frags for Sassanito as Apex. For JL, people were wondering if they'd struggle to find a worthy. Sassanito has previous. He's slowly but surely coming into zone now on this team. Clearly has the raw potential. You're seeing his aim so sharp on these shots. And Apex, 5 in a row now to be in the lead. And they keep it up here on this T side. They got a couple of clean entries, which really helped them guarantee that previous round win. Let's see if they can find those picks in this round as well. Equal with the AWP, again with an AWP wide. Is he running out overtime of the first map, I wonder? Can't have too many of those. Set everything up. We're so good on the T side, getting those early 5-on-4s, but the CT had the right angles, but had the wrong timing. Still 10 plays alive with 1 minute on the clock. Reload could be a bait with position. Distraction, and then they will work together.
take the lion's share of. Kickstand spotted with the Băi, frate, băi. to go back, denied. Nealon now. Let's go, Gamer Legion. They're almost in a sandwich. Let's go, Gamer Legion. So awkward for him. Hai, băieți. CT's repositioning everywhere. Nealon on T ramp. Acor in CT. Isaac over 30 seconds. And this is a hell of a gamble. If Kickstand goes through this crawl space, he'll try. And that will surely be the end of this one. Should be a Gamer Legion round with North not able to win that fight against Isaac. So Gamer Legion finally CT round on board. Desperately needed after struggling in recent rounds. This time not losing that early fight towards mid. In fact, it looked like Volt was maybe even slightly overlooked in there. They just started looking towards top core. Bă, nu pică de la mine, de la YouTube, mă, frate, mă. Trebuie să înțelegeți care e problema cu YouTube-ul și nu de la mine. Again, we early mid smokes immediately. Heels has got that second warp out. Oh, and he's got one through the smoke. That will certainly help. Bă, n-am ce să fac, așa e YouTube-ul, frate, nu-i de la mine, n-am nimic, deci eu am conexiune excelentă și drop frame 0%, e o problemă generală, dar uitați-vă că și la... doar la mine pică, nu are treabă, mă, frate, mă. Bă, mă uit pe același live, eu mă uit pe același live la mine pe de stânga, se vede impecabil, e o problemă de la conexiunea unora cu YouTube-ul, că nu la toți face așa. Înțelegi? Eu vă zic când e de la mine, când e de la mine mi-arată, ori mi-arată conexiune proastă cu YouTube, ori mi-arată drop frame-uri, dar e evident că nu e de la mine acum. No one holding through connector though. Nealon in Palace. And Acor playing from the site itself as far as the A-bomb site is concerned. Isaac going for the information as well. 48 seconds. They won't realize how badly this net is closing on them. Acor holding down two jobs though towards ramp and connector. And Isaac's almost at top mid. In the meantime, Apex have separated. Oh, what is happening with these shots from Acor? Might not matter so much as the bomb will be lost in the meantime. Seco now 1 versus 3. Cannot win this one. And at half time, Gamer Legion will lead by 1. Nu e de la mine, mă. Da, dacă aveam unele momente când făcea așa, mi-a părut frame-uri, dar eu mă uit și nu obiez, mă uit și pe replay, la mine e ok. Uite, acum și mie mi s-a mișcat prost pe replay. E de la YouTube, evident, e 100% de la YouTube. Getting closer to another opportunity to close out Apex's map pick. That was all about Kios, just getting those couple of opening kills with the AWP. Really feels like there was an adjustment there for Gamer Legion to be able to start strong in some of those rounds, get those early multi-kills they were looking for. Nork bought a Bison for a second there. He'll chuck that away. They got a lot of money in overtime, so shouldn't be a problem as we get ready to get into this one. Would like to see a little more from Nork. Normally on Mirage, you look to your AWPer. Akel's been doing a solid job. Now it's Nork's turn on CT side to show us what he's made of. Yeah, I expect Acor to start nailing his shots again on the T side. He could be more dependable with those early angles he posted up in, as we saw earlier. Tags on this A-bomb site, leaving Acor and Nealon in a 2 versus 3. That bomb is firmly on the floor by the ramp. Now the numbers are tied. Nealon showing presence in mid, will fall off. Kickson's going to post up on B apartment to take an aggressive angle there. Acor's got to collect this bomb. 32 seconds. Nork is creeping on this A-bomb site as well. Where is that bomb? Ah, it's just on the edge there. Wonder if Nork has seen it. Let's go for that bomb plant. Oh, hello and goodbye. Score is tied again. 17 apiece. Bă, sunteți incredibil de buni, jur. Ce nu vreți să înțelegeți că nu e de la mine, ești de bun și cu orice ar face eu, tot e aceeași problemă. E ok, acum n-am făcut nimic, vedeți? N-am făcut absolut nimic. Mă, dar unii sunteți terminați de tot pe chat, sau mă pare rău că voi cineva unii chiar sunteți terminați. N-aveți multă școală, ori se întâmplă orice chestie care vă deranjează, faptul că doar stați și vă uitați la un live, nu, efectiv doar stați și vă uitați, vă deranjează o chestie, începeți să jureți, să jigniți, să mă înjurați de mamă, de alea. Bă, frate, aveți probleme serioase unii dintre voi, jur. One of these teams would have to win both of them to secure
the map victory here. Still no second AWP for Apex. They're happy with just Nork on the AWP for now. Da, mă bucur că merge perfect, n-am făcut nimic, să știți. Gen, efectiv, v-am explicat că nu este de la mine și că poate live-ul meu are o problemă, s-a aprins un server mai prost, n-am făcut absolut nimic. Am încercat să dau drumul pe serverul de backup, dar am văzut că nu pornea. Am dat drumul tot pe primary server. N-am făcut nimic, absolut nimic. This looks like a more structured start to a round with Gamer Legion grouped outside A. Și LeBron nimeni nu știe comentariile, da, dacă n-am zis că dacă doar unora le merge prost, n-a sărit nimeni să zică că mie merge bine, a zis un singur băiat că îi merge bine, părea că tuturor va merge prost. Dacă stați afecat și nu scrieți nimic, știți că doar 30 de persoane că le merge prost, eu am impresia că vă merge tuturor, că iau majoritatea, înțelegi? Adică trebuie să participați și voi activ când vom pune o întrebare dacă vă merge bine sau nu, da. Abusing a numbers game thereafter and winning all the duels with these AK-47s. Dar dacă voi nu participați activ, ce să fac? Yeah, that's a much more standard round that we used to see. No chaos in this one. This Gamer Legion able to get that split going, and the fact that Kios wins those two fights is crazy. That's going to make all the difference. Apex needed to trade him there at a minimum. Instead, those 2 connector kills go down. And the remaining A players, even with a 4-man A stack, just get crunched on. That is brutal for Apex. You had 4 on A, in position. They're not able to get a single kill on the hold. Yeah, those two will find him at the end. Oficiale Cloud9, nu? Mamă, dar vezi că nu știu ce să zic acolo la Cloud9 cu aia, că au luat 7 de pe Counter Fnatic, sunt bine rău de tot. Great movement from Kios, repositions as well. To try Nu se mai blochează. Repet, n-am făcut nimic. Eu n-am făcut nimic. Îmi da stop și start, nu se întâmplă nimic când faci asta, doar... E același server, e același tot. Da, cine știe. Păi asta ce să explic, că ceva a fost, dar n-am schimbat nimic. Nu știu dacă înțelegeți, că n-am schimbat nimic. You so rarely see that get the outright kill, but he lines it up beautifully. Viața mea, poți să te rog webcam și microfonul cu site viewer dublu? Bă, l-am spus pe stream oficial, frate, nu are nici microfonul meu, nici web-ul. Te-ai gândit vreodată la asta? Dar de obicei când mai plec de la calculator și nu mai sunt eu pe aici, mai pleacă lumea, nu știu ce să zic de viewer dublu. Am încercat și să fiu un hater, dar n-a fost să fie. Full util on 3 of the remaining 4. Să Jackie la mulți ani. Pentru ce? Pentru septembrie? Ei te înjură că ne dai chestii gratis, nu cred că e surpriză acum? M-a lămurit oricum, mici mă cu băieți, m-a lămurit. Molly under the window can often be quite helpful to stop these B pushes. Dacă vi se aude, întrerup sau dacă aveți orice fel de problemă, e de la live, să știți. Gen, de la Pietop, nu e de la mine. Kickstand certainly will though, and that's tough position, but he's got to deliver on these frags, on his promise. 5-on-3 retake in for Apex. Nu sunt fecioară, mă. La următoare... Can't imagine we're done with this just yet. There's Deaker coming in from the top now, showing presence. La următoare e... Sfântă Mărie. 96 au bătut la eco, lol. Atenție! Flash at the door, no one on the bomb just yet. He has a HE grenade. If he used it, oh, he has no idea. Dacă îi dădea un nade, dacă îi dădea nade, and we're not done just yet. 18 apiece, and we will continue. Another overtime needed between these two teams. And Apex got off to a good start in this round. Foarte bine, nu toți. Sunt mulți care nu scriu, frate. Sunt 20-30 de persoane care scriu. Sunt, na. În general, cei care jignesc sau care înjură sau cea sunt copii, na, care unii mai răsfățați, alții n-au 7 ani de acasă. Unii iau, dar degeaba și... Unii trolează, sunt obișnuit așa. Trebuie să ne obișnim că pe internet nu trebuie luat totul serios. Că oamenii nu au scrupule pe internet. Ei zic acolo tot ce nu interesează. Și în realitate știi cum e, nu prea-ți vine să... Păi tot fecioară aici că ești de Sfântă Mărie, sunat. Bă, frate, eu sunt născut pe 15 a fost ziua mea. Mersi frumos, Ștefane, că știi, nu contează. Nu trebuie să știi, nu e obligatoriu să știi. Dar mă cheamă și Mariana, înțelegi? De-aia am zis că de Sfântă Mărie din septembrie.
Că a fost și ieri ziua mea, dar ieri nu se serbează. Eu am crezut că la asta mi-ai zis la mulți ani. Și te-am întrebat dacă pentru următoarea Sfântă Mărie, că ieri nu se zice la mulți ani și ziua mea a trecut. Deco pushing at ramp as they're committed to this B bomb site anyway at this point. 3v5, seeing the back of Nork. Ce artă proastă, trebuie să-i bată de 2 ori Game Legion în jur. Mă, bine rău. This one will escalate quickly in Gamer Legion's favor. Make it a 3-on-3 as they get that bomb planted. A little util left here for Isaac. Bine rău. The back and forth continue. Bun. Getting dropped now and all of a sudden Mamă, ce bine am contact aici. Disintegrated for Apex. 3-on-5 turned into a 3v1. Bă, da, v-am dat PC-uri de ziua mea cadou. Ați uitat, a? Don't know what else Deco can really get done here. They'll have to back away. Oh, even that gets denied by Isaac. Bine rău, 35 kills, leading the server now. De e și balance rău de tot harta asta în overtime în general, e super balance. Not an easy mai faci treaba aia cu membrii și la fiecare membru luat îl dublezi și skin-uri? Dacă ne strângem peste 10 membri, da. Dacă ne strângem peste 10 membri, da, da, o să ne strângem până la sfârșit. O să ne strângem, zic eu, până la sfârșitul live-ului. Având în vedere că urmează o zi lungă. In the meantime, though, Gamer Legion not following up their smokes on mid. They're grouped over to A right now. Moderator, momentan nu dau nici pe activitate, nici pe... Adică nu mi-a atras nimeni atenția care să zici că își face vreo treabă de moderator și de obicei când cineva face treabă de moderator, dau eu moderator, dar oamenii care cer moderator de obicei nu fac nimic ca să primească moderator, adică nu răspund la întrebări, nu încercă să ajute oamenii pe chat când pun întrebări, nu răspund la întrebări frecvente, nu fac nimic efectiv, doar vor moderator să se flexeze cu el sau să arate, ia cu albastru. Ca la case. Volt playing close, playing a dangerous game. That bomb is still not planted. Neelan's been dropped. Bombs on the floor now. We find ourselves in a 3-on-3. 2 CTs around this smoke by triple. Sassanito got 1 kill and he's lurking by that ramp position. That's not going to be solved, it looks like, by Gamer Legion as he comes back to drop Isaac. And now Volt finds himself Nu, mamă, dar ce meci are cacanitul ăsta. Mă schimbă signal la 48 de luni. Nu? Da, la 48 de luni. Yeah, that bomb gets delayed. And that's even after Volt got this clean entry. You thought they were going to have the bomb site, but Jacob hangs around. Da, eu nu vreau să scrie acum, că oricum degeaba se ajută acum la întrebări și la de-astea, că o să uite după. Lasă, trebuie să vină cea care să facă asta. Băieții dau la moderator la început să mor, erau 2-3 băieți la început. Răspundeau la orice întrebare și n-am apucat să răspund eu la ceva, jur. Care au luat moderator pe activitate sau așa, adică nu răspunzi 5 minute la întrebări și gata. Acore misses his opportunity, but it's panic stations for Apex here. Oh, what is going on? God, that's one way to get back on the scoreboard. Wow. L-a luat criza pe acolo, bă. What a game of Mirage. This is wild. Remaining CTs all spread out. Spread across the floor now. Am ok, 2-1 puterea acum, trebuie să închidă meciul. Și oricum și runda trecută putea să fie 3-0. Oh dear. L-a luat criza pe acolo, mă. Ma. Knife out for a second. Ma. Won't come through though. Vă atrag de meci stop? Ce vreți, frate, dacă este overtime? Overtime is overtime, man. Overtime is like overtime. Frustrated, a little confused how that went down. Gamer Legion into the lead again. And again, this is Apex's map pick. And it feels like Gamer Legion are the ones who are striding forwards and getting up to map point more often here. Still haven't seen a single map point for Apex. Gamer Legion have had a couple of chances slip away. And they strike on their CT side now in this second overtime. This looks like a set play from Apex, straight out of spawn. Drawn up right at the start of the round here. Keep it nice and simple. Mihai.
retake territory for Gamer Legion. You can see their positions on the radar. 11-6 pentru C9. Mamă, s-ar putea să fie 2-0 acolo. Hold on to your util if you can. If you saw their mollies already, which might be a problem. The HEs could be useful though. Stico's dropped the bomb, still wrapped in the hands of Nor. Neelan starts to make his way forward. Maybe sensing hesitation, going for it, but that's given Apex a way in. No. The frags are concerned. Jacob on the bench will be key. Ah, that's a nasty frag, man. Great elevation from Volt, looking for a second one. Castanito's a hard man to frag. Băi, frate, dar e never ending game aici. Haide mă, camerele, Giornu. Play into the A bomb site and a successful one for Apex. Haide mă, băieți, mă. I like the Jacobs fighting fairly aggressively around those smokes. Haide mă, regii mei. More comfortable. And you see, no real hesitation from Apex there. They very quickly moved onto the site. They knew there was a timer on the play with those smokes up. And we might see Apex just stick with 5 AKs here because that set play, that fast movement between the players worked really well. E dezastru. Bă, harta asta, mă, și capără harta asta, da. Caught out early though. That was Kios behind the smoke, spamming down early. Harta asta chiar nu i-a mers treaba. And they're getting a kill on Sasanito as well, who's on 40 kills. That is the exact start that Gamer Legion were looking for. Mă, 5-4, mă. Aici e important să nu moară Chaos. To be sudden on this B bomb site. Kills' position may be a hard one to deal with though. Hopping into the bomb site, he might be good for a second one. Command distraction if his teammate can pick up the slack as well. Ball watching Stico make his way to the ground. Takes the jewel, carrying the bomb. They've got to find kills though with 4 players alive. Make it 3 now as Kixan will have to clutch this one alone. He's being surrounded, but he has time on the clock. There isn't bomb plant pressure just yet. He can try and find some frags, but he pulls out a grenade, which makes things even more awkward for him. Hai băieți, mamă, ce frag important acolo, Volt în short. And the CTs are in the lead. Cred că putea să te ascuns un pic Chaos acolo, nu știu. Point Gamer Legion again. They had 4 map points in regulation. They couldn't close. They got 1 map point in the first overtime. They could not close it. Now it is the 6th opportunity for Gamer Legion to close this map, and they've still got a timeout to try and make sure this is the final round of Mirage, that they can steal away Apex's map pick in what has been a marathon first map in this series. Got those 2 AWPs out for Gamer Legion as well. See if that comes Ia mă, stai să vedem ce a jucat Volt la Gamer Legion până acum. Still happy to go with full AKs on their T side. A fost foc până acum. To me, Apex are trying to up the pace on their side plays here. N-a fost foc până acum, doar cu Fnatic a jucat binișor așa, nu? Și cu, de fapt nu, la noi n-a jucat binișor. Let's see if that's how it plays out as Gamer Legion have another map point to try and close this one. Am avut 9 cu 24, ești nebun. Și am mai revenit un pic în overtime, dar tot nu a fost prea wow. A lot of flashbangs in spawn. Da, n-am jucat prea bine momentan. Bine, are și poziții noi total, adică trebuie să joace pozițiile lui Mihai, dar vedem. 4A early. What a bold decision here from Gamer Legion. Cam cât timp opening-ul, ca și băgam un match 2 la clan. Bă, dar mie nu știu. Eu știu, poți să te joci un match 2 destroy dacă ești, facem altceva, vedem noi. Dacă vrei să te joci neapărat, că nu poți să te țin acum să nu... No one challenging there for now. Feels like this round's just getting started though. That could be a big frag. Sasanito drops early, but can he survive Kios? They're a flashbang, they're gonna swing, they're gonna punish. Some stereo frags for Gamer Legion, and this might just be it for them. Stico, 1 versus 5 versus 4, and that's not gonna last very long. Gamer Legion will finally break the deadlock and take Mirage. I feel like looking at it in normal time, it feels like they were, for me, is one of the all-time great, but just in terms of how good he's been, you know, the consistency, the level of consistency. Bă, hai să vedem acum ce se întâmplă la C9 cu Fnatic. Bă, ne apucăm de opening acum, mă, destroy dacă vrei. Facem opening acum, e ok? Facem după harta asta, că o să fie pauză la Gamer Legion, deschidem acolo până începe.
back in the LGB days, it was wild. Hai să vedem dacă bat Clown9 aici 2-0. Hai să vedem dacă... Hai să vedem dacă sunt mai devreme la AU. Dar nu cred că dacă era să înceapă mai devreme scriau. Nu cred că începe mai devreme, sincer, la AU. It's a shame when the big names step back, isn't there? It always kind of leaves you feeling a little bit jaded with the whole thing, but I think it was probably time for Flusher. I think that's fair. Massive congratulations on his career as well. If you're watching, Flusher, amazing stuff, and good luck with whatever you're doing next. He said he was, sort of thinking about sticking around in different capacities, so I hope that's going to be true. I'm sure like a streamer or something, you'd love to see him stick around. Yeah. Or just even if he could lend his, all of his experience to the Swedish scene a little bit more, because we do need the Swedes to get back on top in Counter-Strike, obviously the original country, I would say, to really sort of show how good you could be. So. Well, Fnatic now will have to channel there in a Flusher. Oh, ce prost a jucat Axel până acum. Years, Anders have got to do anything with this game. It's Perfecto to open things up here. Dexter pulls one back, but it looks like Perfecto is about to mow them all down. He gets another dink off towards Roy, but se mișcă un pic lag stream aici, să the știți. plan looks desperate. They scramble towards the bomb site. 3 versus 2 here. I dare say they can still win this round, though. There were a few opportunities for Cloud9 to end that there, but they weren't capitalized upon. But well, there it is. Electronic makes it very easy for them, and the hype's starting to kind of dissipate a little bit now as we find 15-6. It is, but I've got to say, I mean, the consistency in the spray down for Perfecto and Electronic on both these positions, it's very hard to break through. Perfecto just looks like you have to give up a couple of kills every time you show up at one of these corners, and this is a bit of a weird off angle that he was playing at. I wonder if that's even a position that might be hard to call out if you're coming in on the Fnatic side. You might just say, or he's in the hallway towards the CT spawn, but how excited you call that weird pillar in the middle, I'm not sure. But 15-6, round number 22. Fnatic 1 round away from getting gata. Hai că după runda asta ne băgăm la opening. It would be devastating. It'd be a hard one to deal with, especially as the first map was 16-14. They could have won that map. And it's just they were down 7-1 as well, so they did turn up. Like, they've had a game down to a 16-14. They played well. Like, it was just a back and forth force by to kick things off, and yeah, unfortunately, it doesn't look good. They're going to need 9 rounds in a row here on the T side. I'm not saying it's impossible, but it's certainly a problem as we get to the 1 minute 20 mark. Shiro this time positioned towards middle, and that's the area they're probing right now. Bomb still down in T spawn though, outside of B. Crims patrolling the A flanks here. Now I'm not sure where this smoke goes, Anders. I throw mine from outside the bomb side. See what he's up to. This is this advanced level. I like it though. Right between the obelisk and that right-hand side wall. Dexter's pushed on through. He's actually got the right idea. Perfecto. He should be dead. The clock comes out. And Perfecto, how does he get away with that one? Shiro gets a kill. Axile on the trade there as they did lose Electronic, and now it's a 2 versus 2. Absolute mayhem at the bomb site. And Afro trying to see if he can get a little bit closer. He's got Mezzi there already covering the left-hand side, and it's Shiro, though, with the AWP. A little bit of a different caliber weapon. Molotov goes deep, and Axile, he's going to be coming in also from the back of the site here. Not going through the middle. He did think about it for a second, but I think he's going to take a more traditional round, and a nice shot. Mezzi's on point, up to 22 with that headshot. All right, Axel, you haven't really delivered so far on Anubis. 8-16. Can you close things out for the clean finish on Anubis? It's a beautiful first shot. Afro will remain, and he will be coming out victorious as well. Nice reaction there, swinging just as he pulled out the grenades there, and Fnatic will live to fight another day, another round at least here in Riyadh, Anders. As you said it, one more round and they are chiar Fnatic ăștia că au pierdut sală. They put their best foot forward there. That's the first round they've won on their T-side campaign. They are currently down 6-1. Mamă, cum are realizat de mult ce presiune. Ai pierdut, a ieșit. He could hear the bullets connecting. He knew a player was in there, and he's like, wow, I've only got like 5 bullets left in the AK. I can no longer spam, pull out the Glock and try and finish things off. But that's, of course, when he swings. And now, you think after winning a round, maybe you'd have them on the back foot somewhat. Dar nu cred că e perfectă eagle-ul, mă. Cred că e Electronic e eagle-ul, sincer. Like, even after winning a round, they still can't catch a break here. E perfectă. Yeah, they really can't. Good boost. You can do it on the other side of the obelisk as well. You don't really have to do it there. It works on either side, and it's actually very hard to beat if you're coming in from the T side unless you have some perfect smokes. But they're going to give up on that boost and walk forward instead. An easy shot from Shiro, and if you try and swing behind it, they're going to flash their way through. This is a knockout. 2 kills. Mamă, da, okay, au bomb side is open.
Electronic, nu știți că l-a luat criza când a jucat cu Buster? L-a luat criza. But now, a 5 versus 3 with everything to play for now to survive the tournament. They need to fend off 5 Cloud9 players who have got utility, defuse kits of course, and just operating with Galils here. It doesn't look good, but at least the bomb is down. They have to move out of the bombs, all right? They have to push forward and catch some of these incoming CT players, or this is not going to be working out. Flashbang is amazing, and that sets them up nicely. At least they're going to get a bit closer. 2 of them coming in from the one side. Perfecto on the kill. Only 2 players left, and now Critten's in another 1vx. He's got the first 2 kills. He needs the ace, and it's not going to happen. Hobbit will take him down instead, and it's Cloud9 to continue their march on in Riyadh. And for now, Boys, să facem o mică pauză ca să mă loghez pe contul lui băiatul ăsta, ca să până începe Gamer Legion, că n-am să mai doresc acolo. De pe că la un opening mic, bine? Bine? GG Fnatic, acasă! Acasă! 2 secunde să... 2 secunde. Ce reclamă 28 secunde? Nu mă, nu avem reclamă aici, nu. Nu avem reclamă. Nu băgăm nicio reclamă, nu. 2 secunde să mă loghez pe contul lui băiat. Aici. Gata. Trebuie să-mi dai el approve. Trebuie să-mi dai el acceptare. Acceptare. Deci Cloud9 acasă. Să vedem, să ziceți dacă se modifică ceva la Heroic. Faci stream și Valorant? Nu. Valorant nu știu nu. Ai văzut trofeul de la Gamers8? N-am văzut trofeul 1. Acum pregătesc să facem un opening scurt. Mamă, 300 de euro are băsta pe cont. Let's go! Hai că nu mă las să intru în joc. Hai, fapt, gata, merge acum. Nu mă contează. Știi de ce au camere și joacă pe scenă și pe Gamer ne-a băgat în debarat? Pentru că Cloud9 vs Fnatic înseamnă o echipă Cloud9 care are superstar în echipă locul și, mă rog, am pe un ranking similar, dar nu pot să compar fanbase-ul lui Cloud9 și lui Fnatic cu fanbase-ul lui Gamer8 și Apex, care, da, într-adevăr au ranking 15 cu 8, dar nu se compară, ești nebun, nu poți să-i pui pe ăștia pe scenă. N-ați văzut că abia se uitau 7-8 de oameni, eram aici derby cu stream-ul principal. N-ai ce să faci, aia e. N-ai, fanbase-ul mai mare și de-aia au băgat pe scenă, păi n-ai ce să faci, asta este. Mamă, camerele se mișcă pe fața ta să se dețină în cadru. Câți bani au arabii ăștia, doamne? Da, producția e făcută de SL, mă. Dar oricum am văzut niște rendere de alea 3D, chiar e interesant, ești nebun de văzut. الماب هذا ابدا وهو الديفولت بان حقهم فكل قد ايش هم كانوا مرتاحين في الماب لان ادائهم كان مره رهيب فيه يقول احنا تدربنا على الماب هذا وجاهزين ان نلعب فيه وما عندنا اي مشكله. Mamă, ce interviu, bă, de amuzantă rău de tot limba asta. Ahoabă. N-ai nicio cutie, nu? Mama, am crezut că era pe electronic la vorbă, deja mă mâneam de râs, ești nebun, am crezut că era pe electronic la vorbă. Hai să ne apucăm de Prisma 2 ori, nu? Chat, aveți cutii? Vă dau 3 link-ul lui băiatul ăsta, vreți să-l ajutați cu niște cutii? Hai să vedem. Am cumpărat 20 de pe market ca să nu așteptăm până trimiteți voi trade-uri, că na, poate aveți chef să trimiteți, poate nu aveți chef, poate vreți, poate nu vreți. Na, bine, acum el are 300 de euro pe cont, înseamnă vreo 150 de cutii, dacă trimite 150 de persoane de pe chat câte o cutie, ar fi tank, dar na, fiecare cum consideră. Vă las aici. Vă las aici, na. Trade-ul dacă vreți. Trade link pentru cutii. Bam, uite aici. V-am pus în pin. Mersi de follow, Alex Mihai, ALFUO 007 Adi, ARV FPT, Ciprian 2 OCT și Strumf XX3, mersi frumos. Ia să vedem în trade-urile astea, care simt eu că o să fie țeapă.
Oh, not really. Dă mă că n-am mințit Halo, chiar are o cutie. Mă, ia vezi că pleacă cutiile, băi. Băi, frate, băi, mă surprindeți dintr-un mod atât de plăcut încât am rămas fără cuvinte, măi, frate. S-a modificat la Heroic Mode chat sau a rămas tot la ora aia? Din meciurile încep tot așa sau? Doar la 5:30 arată pe hârtă, bă. Mă, ia vezi ce vin cutiile, să rămână mult, băieți. Să rămână mult. Ne apucăm de Revolution astea 3 bucăți la 1 euro. No, da, ești nebun. 17:30 deocamdată, ok. Bă, partea bună e că suntem la Gamer Legend și ne uităm după direct la Falcons, că nu o să fie pauză mare, știi? Și 100% o să înceapă la timp, nu o să fie delay, asta e bine cumva, știi? Dar asta înseamnă că NaVi n-are cum să înceapă mai devreme de ora 9. Nu încerci să niște cu timp ce joci, am mai făcut asta odată, da, dar mi-a dat ceva jale. Poate mai facem challenge-ul. Da, 3 cutii primite înseamnă aproape una în plus deschisă, da, cam așa, da. Depinde de cutii, că dacă 3 fracture nu înseamnă așa, dar dacă, uite, cum e asta, Revolution e 1 euro cutia, 2 cutii de astea înseamnă aproape ok, contează, îți dai seama. Am ce articol că la concursul ăsta nu se modifică ora de începere, poate, da, poate, de obicei la SL așa se întâmplă, dar, na, nu știu sigur, nu pot să vă mâna în foc. E pus să-mi prin comentă la trading cu cine vrea să trimită. Ai văzut ce trofeu urât? E adevărat? E urât trofeul? Mai avem o Revolution de asta. Și Varix pe CS2 number. La Blast începe asta, da. La SL de obicei nu se întâmplă, dar poate aici, nu știu, habar n-am, depinde cum vor ei, eu știu. Avem și un Dreams, o cutie mică Dreams de Nightmare, salut Al Capone. Hai băieți să sărim și noi cu like-urile alea în sus așa un pic, hai că suntem live de 2 ore, sunteți total alte persoane pe live, eu zic că putem să facem 2700-2800 de like-uri instant, ești nebun. Dacă facem acum 2900 de like-uri, dăm un giveaway la sfârșit de live. Ia. Ia. Da, aparent chiar sunteți șerpi. Bine. Nu, chiar vreau să fim prieteni, dar na. Nu mă aștept să fiți așa șerpi. Lasă, frate, nu-i problemă. Ia, Prisma 2. O bucăți. Îl pe Kaylee, băi. Nu, gata, m-am lămurit, chiar este șerpi, m-am lămurit. Bă, mă enervează că zici că sunt răcit, ești nebun de la alergia asta, mă rupe. Pe voi chat, pe voi nu v-a apucat chat alergia, pe mine de aseară m-a rupt de aia, de furtuna aia și cu fulgerele alea, cu tunetele alea, mamă, chiar dacă sunteți din București, nu v-a rupt tunetul de aseară, bă, mâncați și gurata, m-am speriat, ești nebun, mamă, am zis că nu există așa ceva, acum a tunat spre dimineață, ferească Dumnezeu. Mamă, nu alergie, dar mă simt așa, zici că zăcită, e alergie, mă, să știi. Și eu mă simt, adică eu nu mă simt că sunt răcit, fizic n-am nicio problemă, am fost la sală, am făcut cu greutăți, gen peste normal, adică mă simt super bine fizic, doar că uite cum vorbesc, zici că sunt răcit. Dar la mine la alergie 100%.
La Ambrozia am, la Ambrozia. Dar deja am început să-mi iau tratamentul, e ok. Deja am început să-mi iau tratamentul. La 5.26 sau da 5 dimineața, nu știu, da, nu știu, nu-mi dau seama, nu eram cheaun când m-am uitat. Mamă, dar m-am trezit, m-am speriat rău de tot, ești nebun. Și după ce crezi, m-a trezit ăla și a dat un fulger de ăla puternic. Și când s-a dat fulgerul ăla, s-a luminat toată camera și a zis să moară frații mei, apocalipsa se termină pământul, ești nebun. Mă gândeam, te jur că am crezut că e gata, zic, am zis gata. Nu mai apuc a doua zi, ce mai intră eu pe live aici să mai vorbim noi de una alta de alea, zic gata. Zic nu se mai întâmplă nimic, nu se mai întâmplă nimic, zic s-a terminat. RIP, aia e. Și când a tunat odată, bă jur, cred că nu mi-a fost de mult frică. Că eu de obicei când dorm, bă nu frate, nu știu, sunt persoane care au probleme cu somnul. Sunt persoane care, mă uite ce a trimis băiatul ăsta Skippy, sunt persoane care dorm, n-au probleme cu somnul, ca mine de exemplu. Da? Eu de exemplu, eu când sunt supărat mă culc, când sunt obosit mă culc, când am o zi proastă mă culc, pentru mine somnul înseamnă refacere, nu știu, eu când mă culc mă trezesc și parcă are și un pic mai bine așa, parcă nu știu, arată bine, mai bine tenul, parcă sunt și mai multă energie, adică pentru noi somnul e gen, să mori tank somnul e gen best. Te pup, Skippy și Gicu și Matei și toți băieții care ați trimis, da? Pentru noi somnul e tank, ești nebun, dar să moră jana de nu, a fost, cred că, dacă nu printre primele, dacă nu singurele test, că m-am speriat, ești de bun în timp ce dormeam. Și vă am recomandare pentru vitamine, pentru sală și oboseală. Bro, există niște geluri de refacere pe MyProtein. Asta odată. Poți să încerci să iei complex de multivitamine, zinc, magneziu foarte importante. Cam atât, na. Ce tratament e, că mă bag cu alergia asta de 4 ani. Bă, nu vă recomand, adică eu pot să vă zic tratamentul meu, dar nu vă recomand să-l las, pentru că eu m-am dus la orele și mi-a tratamentul ăsta, poate vă trebuie altceva. Eu iau Sinosun capsule de-astea, o capsulă dimineața și mă pulverizez în nas cu Nasonex. După care seara la fel iau Sinosun, mă pulverizez cu Nasonex și înainte să mă culc iau un Aerius, că l-ați dă și un pic de somnolență. Și asta iau o săptămână full și după o săptămână iau doar seara. Le răresc așa un pic. După aia mai iau o săptămână doar seara și pe care ar trebui să fie ok. A început Gamer Legion? Ultima cutie atunci. Continuăm chat, că mai avem o grămadă de... Continuăm, bine? Counter strike. He'll be the raid boss on that CT side. Continuăm. They're a very dangerous place when a team is on a force buy. Bă, dacă bat aici Gamer Legion e perfect. Dacă bat 2-0. Pentru că se termină meciul ăsta, ne mutăm direct la lau. Direct la lau. Dacă bate aici e perfect, jur. E perfect. Ce faci, Jake? I'm sure the commanders let me ace. No one's even been touched by these CTs just yet. Jacob willing to duel for this last one. Getting that reload in. Surely they let him go for this. Those headshots were nasty, and you can see why that bait setup was there to allow him to just pop them one after the other like a grape between two fingers. Nork with the last one, but that was such nasty work. They put the right man in the right place to deliver the goods, and boy did he deliver those goods. Adevărat, iar începe vine și moare pe quad final. Kill from Jacob in a previous pistol as well over on Mirage. Oh my god. You just want the last one clean. As soon as he starts missing the shots on the last one, it makes you a bit sad, because up until that point, the efficiency of those kills, incredible. And Jacob's definitely a man to watch here on Overpass. Around the bathrooms, around that A site, he can always get in behind you. He is an absolute menace in those bathrooms. Definitely worth watching out for him. For now, nothing really for Gamer Legion. Maybe someone else's turn on Apex to get some frags. So good when you see them coming. I love the how important the shadows are on Overpass for situations like that where you can just start pre-firing. In a situation where you just minimize the variance that bit more. Very, very handy indeed. But again, I think as we go through this game of Overpass, especially from a CT point of la view, Nvidia nu e ceva gen if care we să get te these ajute la late canter. plays onto the A bomb site, a CT smoke can be very, very powerful. Just a little deep on the steps
heading towards the site. Poate gen final și Where fără you'll de see the pistoale am mai team's văzut shadows asta before they adevărat. come out of the smoke. Very oppressive scenarios that can be created by the CTs if they hold on to the right utility. So we'll keep an eye out and Pe see ce if hartă that joacă happens Apex? later Păi on. stai mă, că așa a început și meciul trecut și au bătut Gamer Legion. And the AK-47s are out. Chill. Normally you get that AWP playing up on this A side of the map, but Nork doesn't have that. So it's actually an MP9 of Kixan in connector, and they're very happy leaving Jacob here alone in a lot of rounds, but Kixan caught out. Are they ready for Jacob though? He's in behind. How many? He gets the first for free, but the other players have already rounded the corner. That nade could be good. It finishes off Nealon, and Jacob's still alive. He is causing problems on this game. 6-0 is Jacob for now. His mere presence is becoming a nuisance now, hiding around the smoke grenade and really slowing down any intentions Gamer Legions may have had. They need to solve the Jacob problem. That'll finally be done. But his delay has allowed Nork to get into a very superior position. Volt is in the red, carrying the bomb as well, which has surely been known. Spotted by Divider. And now things become even more awkward. Did Volt spot Nork though? Cred că l-a văzut Volt, m-a spus. Looks like he did. Isaac is here to help as well. We've got people creeping on the bomb sites also. Kios down bank. And Sassanito making a course off guard, rotating over towards B. Isaac's dropped, but surely they realized that it wasn't the person who killed Jacob earlier on. So that bomb is still lurking, and now Kios is on the bomb sites as well. 16 seconds for Volt to rotate, and he is in a CT sandwich. He's in all kinds of trouble now. Seiko has to get that frag. Job is done. Nork finishes off both actually. De ce a început iar Gamer Legion pe Tero? Au ales ei. Looking for more. Man. Nu, au ales adversarii. Like e harta lor asta, deci au ales Apex cum să înceapă Counter, iar pe Mirage Gamer Legion au ales ei să înceapă Tero, nu știu, pana mea. He's in CT stairs to B, but they can't get the bomb on the bomb site either. Yeah, just a bit of an oversight from Gamer Legion around Jacob's position, and definitely expecting that Jacob-Nork combo on A to be incredibly strong. I feel like those two have a good understanding together. I've seen Kixan help out on occasion as well. And so only 2 on the B site initially in this round, up against the pistols. Have to make sure you delay. Hai cu un like mic, băieți, un like mic scurt. Când vreți voi, oricând, faceți noi 3000. To be a fast responder if needed. How long can Apex keep this run up? They look to enact revenge on Gamer Legion. Ce bine au început ăștia, mânce, băi, frate, băi. Great timing on the flash, to no avail though. Sassanito is still running hot. B defense is looking solid enough for sure. Parcă nici nu sunt timing-urile alea puternice, nu știu. Hai să maybe the beginning. Job done. 4-0, fantastic start for Apex. Very strong start indeed. Again, Gamer Legion have the better of their duels. Da, pe Mirage au început Tero, dar between these squads historically. Last time they played Overpass, it was a 69 for Gamer Legion over Apex at the Blast Major. 16-10 the time before that. See if Apex can turn it around this time. And even just in some of the recent maps that Apex have played of Overpass have not been going well for them. Losses against Astralis, Sinners, and alternate attacks. They've come off to a strong start here. Barely any kills even for Gamer Legion. That might be about to change. Nealon's got an opener this time. This gun round looking better for Gamer Legion. He'll spot two of the remaining 4 on that B bomb site. I don't know that they really had positions to do anything with that information over towards A. There are questions as to the makeup of the rest of the team. Jacob has been dependable. Seiko and Nork haven't been fragged just yet in this game. Am murit acolo, e groasă. Bă, trebuie să ia măcar 5 pe They're just so comfortable leaving Jacob solo A. It's crazy. Mă, Jacob, că deja ai de alea de fraier să mă... Haven't seen the bomb importantly. The bomb needs to be picked up by someone. Hasn't been seen by Apex just yet. With only 3 players remaining. They're a bit lacking in information now. The remaining positions are passive. Playing from the bomb sites essentially. No one 24 de inch pentru CSGO, mă, da, 27 e prea mare. Dar în general pentru shooter și e prea mare. Pentru dacă vrei să joci pro, dacă nu, nimic nu e prea mare. Limita e proiectorul, mâncați.
Îți iei, poți să iei și televizor, dar dacă vrei performanță și pe un standard adoptat la competiții, 24. There we go, and then it begins then. Nork holding down the long position, but this is where the problem is. He's cutting them down, Nork, with a third kill. He has really made this winnable. Fantastic job by him. Dependable on that bomb site. Isaac needs to get a bomb plant here, but it seems he will save the AWP. Great play by Nork, holding down that long position. I can't believe he got so many frags from that, but Gamer Legion don't know where the second of the 3 players is. Is he towards A? Is he being... Is Nork baiting for them, or is he on that B bomb site? Very hard to find out without it being very costly. Bravo, bă, Nork, bă, ce runde furtu. Incredible work here from these 2 A players so far. Dar nu știu ce a fost fake This flash-ul third ăsta, nu shot from înțeleg. Nork was just ridiculous. He had to be so quick on the scope in, so quick on the trigger. This is reminding me of a map that Apex played against FaZe, I think it was back at the RMR, where they got a really good CT side against FaZe off the back of Nork and Jacob. In that map against FaZe, Nork went 15-5 on the CT side, and Jacob went 17-12. They did go on to lose the map, but it really shows you that those 2 combining on A can be really powerful. Deci ori live-ați mai mult, o să fie mai mult. And Gamer Legion are feeling that Sau de first hand fapt, right here. depinde de meciul lui NaVi, depinde de meciul lui NaVi. Depinde de meciul lui NaVi. Dacă NaVi ține mult, poate să fie și... No. Painful. Depinde de meciul lui NaVi. 2 players getting lit up through connector. Am chat că mai avem jumătate de oră, dăm drumul la live. La 5 ora noastră. La 5 jumate începe Falcons, da. După harta asta începe Falcons. Dar pare că se mai joacă mă oară. Oricum cred că ne mutăm, dacă se termină aici 1-1, cred că ne mutăm la Falcons. Și dacă Falcons începe primul, putem să vedem prima halta lui Falcons și vedem finalul la a 3-a hartă, știi, după aici. Vedem, facem un șustă de asta, știi ce zic? Șustă per șustă. Cred, asta depinde cât ține harta asta aici. Că dacă se termină repede, băgăm direct opening până la 5 jumate. Poate 2-0, au nevoie de măcar 4-5 de Gamer Legion. Nu e timpul să speculare, păi avem 2 ore și un pic de live mai ok. La ce pe preferat să joci dacă erai pro player acum? Gonna have to 35 seconds. I think they may just feel forced into this B site. And honestly, with Apex's setup right now, I don't see them winning this. First flash is avoided on Monster. There's the bomb spotted. 2 kills from Vault, but how much time is there to clear the rest of the bomb site? Perfect timing on that frag, despite the flashbang. And that was like a non-starter for Gamer Legion. That one was La FURIA. I don't know, they just kind of got lit up through connector. Just waiting for the CTs to look for information for a punish, and they never gave them what they were looking for, and ended up just watching bread go stale, really. Am început bine Apex pe harta asta, da. Ziceau ăștia că au mai jucat bine pe Counter pe Overpass versus FaZe pe harta asta, că au jucat bine rău Nox și J-Cam și fix ei joacă bine și acum. Fix ei joacă bine și aici. Still good to see him do well. Nade on point onto Kios. Seem aware of that position, but Stiko a little concerned about connector, so tucks back, and somehow Kios wins that duel with the Tech 9. Tech 9's the evil, honestly. Hai că e bine, sunt 5-2 aici. So menacing. Ce job ai fi ales dacă nu să fie cu YouTube? Ceva, probabil în IT. Că și dacă nu făceam YouTube, mai pricep așa la PC-uri. Nu neapărat pe parte hardware, pe poate software, nu știu. Probabil eram băiatul care ar fi pus pe cineva să dea restat la calculator, nu știu. Feels like. Depinde, mă, n-ai de să știi ce trebuie să dea. Poate, na. Jacob waiting for the info on the last man, Isaac, with only 1 frag so far. It has been an arid landscape for Gamer Legion on their pick of overpass. E bine să ia like-ul, le-ar da niște boost aici, oricum mai am bani. Oh!
surely seen him now. L-a And will văzut în deliver the goods as well. săritură și 12 s-a to 1 is ascuns. Nork as they move to 7 rounds Apex. L-a văzut în săritură Nork și on după... fire right now for Apex as they take that 7-0 lead. Care e treaba cu orică întrebări ce faci Just in acolo? general, Gamer Legion. I like the switch up Bro, in that round. în loc să te I duci să think the muncești la problem they were Costinești, having is the slow să rounds. They were stai kind of în losing condiții info jale, că am văzut că au fost elsewhere. foarte multe persoane care s-au plâns sau pe Jacob stațiuni from de astea la noi unde getting stai în it condiții close, jale, so I te like duci și that they muncești în altă moved țară. faster to B. Trebuie să investești niște Really bani la works început out ca să for them. plătești programul să ajungi acolo, dar merită ca bani și ca experiență nu se compară, îți dai seama. Apex still Că able to tot pe la mare rotate pe la down astea just muncești, in adică time. majoritatea joburile sunt pe la mare, sunt joburi Reliable sezoniere, with that știi? or Foarte even puține when care he's să fie în having oraș to go și in chestii. for the retake. He ends Da, up getting muncești both of those practic kills. călători, de fapt Not e mai always mult easy travel to în do nord, with da, the na. sniper. Că, da, prima dată călătorești și după care muncești. Fought for A-core, but we've got to see them take a bit more map control early and either go for another one of those faster plays or Da, try and e o deny some of experiență this game changing, info adică that dacă sunteți Apex anul 1 de have been facultate, vă getting. recomand să Because plecați over direct din towards anul 1, A am in a lot of plecat rounds, în anul 2, helping după anul 2, dar get vă info recomand să and plecați direct just după stall primul an. out this Gamer E Legion marfă rău de team tot, side. merită și ca bani și ca experiență și ca tot, ești nebun. Yeah, it feels a little uninspired at present. Bine, nu merită dacă vrei tu să faci ceva pe vară mai productiv pentru cariera ta și de asta, știi, la modul ăsta mai productiv, în ideea în care dacă ești la o facultate de asta, e greu să lucrezi, să găsești cu oricând trebuie ceva să te ajute pe viitor, știi? One frag. În momentul de față te costă 3.000, 3.200 de euro să pleci cu oricând trebuie, da mă, dar scoți bani într-o lună aia, mă, aia 3.000 faci într-o lună. Și au băieții că e acum la oricând trebuie și $15 pe oră. Dacă ești român și bagi două joburi, banii ei faci într-o lună, ce ai? Frate, am lucrat două joburi de mi-au sărit capacele și mi se părea mult mai obositor, mi se păreau și în continuare mi se par mai obositoare 8 ore de muncă în România decât 12 acolo, pentru că oamenii erau altfel și se simțea altfel munca în sine, nu știu. Nu era toată lumea scârbită, deci toată lumea își făcea gen... Singurii care mai făceau figuri la muncă erau străinii, dar gen restul toți munceau cum ar veni cu spor, cu drag, nu știu ce să zic. Iar asta cu două joburi, pana mea, asta e valoarea prima dată. Dacă te duci a doilea, al treilea an și îți faci niște combinații pe acolo și îți iei tu niște joburi pe self, mai plătești programul mult, te faci o grămadă de bani, nici de bun. Am persoane care s-au întors cu 20.000, 20-30.000, deci... Uite, în primul an avem cu 600 pe plus, în al doilea an cu 25.000. Aia zic că primul an e de acomodare un pic, dacă nu te duci tu cu cineva care a fost deja să te bage direct undeva, știi? Dar dacă te duci tu solo până îți găsești angajator pe acolo care să te ia după pe self la anul, până alea e mai complicat, dar o merită ca experiență, mă, nici contează, nu luau în calcul banii, merită ca experiență șmecherie rău. Dacă te duci undeva unde sunt mulți ăștia care vin cu oricând revolți din multe țări plus, mulți români, e show de pe lume ce ai. Marfă rău de tot. So I think Apex were able to figure it out pretty quickly. Again, in the mid and late round, Jacob is always getting active. That's something Gamer Legion is struggling to deal with. Eram salvamar, mă duceam bad la muncă, era șmecher, bine. Făceam treaba ca lumea, dar era marfă, nu știu, chiar era șmecher. Da, în primul an îți trebuie un pic de noroc, sau să pleci server, dacă pleci server, de obicei faci bani în primul an. Server sau, uite, noi am plecat toți să fim salvamari și când am ajuns acolo, mai puțin un băiat care voia să lucreze la bucătărie, mi se pare, și ni s-a oferit job de mentenanță, să lucrăm la mentenanță, dar eu cu corpul meu dezordonat, ce să umblu eu să fac mentenanță la caroselele alea, că să mă orăjea, nu puteam să strâng un șurub. Am rămas salvamar și un băiat a mers mentenanță și avea dublu bani. A lucrat de la 6 dimineața până la 2, ceva de genul. Practic se trezea dimineața. Da, putea să-și ia al doilea job să fie pe spate și a făcut mai mulți bani decât noi. Oh dear, it's falling to pieces again. The dream is collapsing. Nothing but nightmares on Gamer Legion's pick of overpass. Isaac's gonna hear this one Mai player. greu că el între știi engleza bine? Al doilea an merge, primul an ai zis că nu, dar al doilea an dacă te duci
What a Te descurci game perfect. Apex are having right now. What a map from Primul an Nork pleci tu and Buster pe Jacob. cealea. Da. Nork 14 Buster, dishwasher, de alea, să lucrezi acolo, să vezi care-i treaba, știi? Dar după, vezi care-i mers. He's making the right move every single 16-0, round. nu știu, nu This prea is merge why bine nimic watching aici. a good team, a good player on overpass is so fun to watch because you get so much space on that A side of the map. If you have a good feeling, if you have a good intuition, you can be an absolute menace. That's exactly what Jacob's doing right now. He's just denying Game Legion in every single round. Depinde și de locație, ești nebun, depinde că și România degeaba ești tot spătat dacă n-ai clienți în restaurant. Mă refer să prinzi într-un loc ăsta bun. Că dacă te duci în primul an, știi care sunt restaurantele care mergeau. Te interesești tu, vorbești cu oamenii pe acolo, alea. Păi sunt bulgari, ești nebun, care veneau de 3-4 ani de zile din mai. Veneau în mai, când începea la ei sezonul, știi? Că la ei începe din mai nebunia aia. Veneau oamenii din mai, făceau o grămadă de bani, făceau $200-300 pe zi ca o spătare asta în 2015 acum. Dă seama care valorau banii atunci de 2 ori mai mult decât acum. Doar din tips. Bine, salariul oricum era jale, era $3-4 pe oră. Dar oamenii veneau că erau vorbiți acolo, știau care-i treaba și veneau direct la punct ochit, punct lovit. Făceau asta în fiecare vară. Has been forbidden from stepping on overpass, it seems. The way he just. Da, nu știu, au intrat super relaxați pe harta asta după ce au bătut pe Mirage, nu înțeleg de ce sau. Jacob will be lurking in a more forward position, but continues to move back as they understand that maybe this is one of those rounds. Bulgaria rămâne potențial aici, ne ziceam facultatea. Nu știu, frate, cum e. Bulgaria mereu veneau primii. Nu știu cum e. Nu cunosc, n-am rude în Bulgaria, n-am prieteni bulgari ca să întreb cum e sistemul educațional la ei acolo. Dar mereu veneau înainte, veneau din mai. Flashbang keeps stealing the life for the time being. Maybe there's a chance at a bizarre first round. This might be the la digital tron când ajungi pe 24 sau pe 25 august. Adică în 8 zile, cam așa. Săptămâna viitoare, vineri sau sâmbătă suntem acolo. Actually, Nork's got 9,000 in the bank, but the rest of the team are kind of short on money. Just Game Legion are able to win by elimination. Again, we could look at a dramatically different scoreline at half time. Oh, măcar asta la eco, mă băieți. Tech9 getting to work. That clock is ticking 3 on 3. A tag but no kill. Hai băieți, prima rundă e mai grea, când au ăștia bani, mai au încă 2 runde, cred. Maybe threw some good money off the bat there, but Game Legion are finally on the board. Yeah, Nork will want a couple of those earlier missed shots back. Nu știu la bulgar cum e, dar vă zic eu că ea veneau în primii acolo, ajungeau în primii. După turneul ăsta, când și unde este următorul? O să fie acum campionatul mondial la Iași, unde ne uităm la echipa României. Și dacă vreți, ne uităm și la fete, că au și fetele naționale, dar eu în principiu la băieți vreau să mă uit la fete, vedem dacă se lipește cumva bine și așa, ne uităm și la fete. Și cum îi zice, după când mă întorc acasă, o să fie Pro League-ul. Not going to be easy when Nork's playing like that, though. 17 for 1. Astounding scoreline. Da, grupa lui Mihai e în a doua zi, oricum. E în a doua, e grupa B a lui Mihai, o să joace mai după, mai pe la sfârșitul septembrie, cred. Ai spus pe un live competiția de la CSGO începe 26-27? Nu, am spus pe un live că competiția la Counter încep luni. Am spus că campionatul mondial de la ăsta, ISF-ul ăsta începe, teoretic, tot evenimentul începe... Începe vineri. Pe 24 sau 25, nu știu când pică, dar meciurile încep de luni. Luni cred că e 28, parcă, dacă nu greșesc. Dar e Comic-Con înainte. Oh dear. Eu știu că toate competițiile încep de luni. Ai pus pe Mihai să dea tricou să vină cu Simple? Nu. Like the more stable team. Then just to get smashed from pillar to post round after round in this scenario. Vrei să meteți vine ceva acolo? E Comic-Con, bro, nu știu ce se întâmplă la Comic-Con. Nu știu ce se întâmplă la Comic-Con. E Comic-Con, na. Comic-Con cum e mereu Comic-Con. Standuri, chestii, na. Cosplay. Nu știu dacă merită sau nu, adică... Nu știu ce vrei să zic. Înseamnă să merite, adică... Ce așteptări. Wow. Lanul din Malta când începe, care lan din Malta? E vreun lan în Malta acum? Nu cred. Nu era asta? Am trecut a fost lan în Malta în perioada asta, parcă.
They Cred că haven't stă been able to biletele la stop Iași. Jacob. He hasn't Joacă băieții de la naționale. Băi really frate, la had competiții, much in cum the am way pus și of pe story denial ieri, around nu the costă nimic. positions he wants to Singurele play bilete pe care voi in the puteți upper să vi le regions luați around sunt the biletele toilets. de la festivitatea de încheiere de vineri, sâmbătă, duminică, teoretic, closing ceremony, pentru că în fiecare zi, vineri, sâmbătă și duminică vor fi concerte. Sunt o grămadă de artiști, biletele costă 220 de lei. Dacă vă uitați pe live-ul de ieri, aveți și link în descriere. Pe live-ul ăsta n-am voie să pun reclame în descriere. Aveți pe live-ul de ieri link în descriere, aveți și cod de reducere 20%, de la 220 de lei aveți cod Jaxi20 și 180 de lei biletul. Eu zic că 880 de lei ca să vedeți o grămadă de artiști e ortă rău de tot, ești de mon, adică e, pe lângă cât costă la un festival, e top ce aveți. O să fie concerte vineri seara, sâmbătă seara, duminică seara, la alea plătiți dacă vreți să intrați. Dacă vreți să veniți alea, dar la competiții tot e gratuit, vă uitați și veniți pe acolo, ne vedem acolo în fiecare zi, că sunt toată ziua. You're not going to let Jacob get up to whatever he wants on this bomb Pro League în Malta. Mai începe la sfârșitul august. now have a rotate helping. See Jacob always wanting a fight, but this time he's finally traded. Vezi că dacă iau Game League în astea două runde, să facă 10-3, poate să facă 10-4-10-5 ușor. Toate meciurile ce se vor fi LAN cu public sau doar play-off-urile? Bă, România cred că o să joace pe scenă toate meciurile, cred, mă gândesc, nu fiind țara gazdă. Cred că România o să joace pe scenă, sincer. Adică luni vă aștept să face galerie și enemy. Bine, eu o să fiu acolo să fac watch party, o să fac și stream, dar vă aștept acolo în public. Flashes are here, but Bolt gets a blind one. Here's the trade, though. No more util beyond a flashbang for Nork. Sassanito is dropped. And money is falling for Apex as well. Băi, knock, bă, ce chef ai. After what he did earlier, wouldn't put it past him if they give him the frags. But if they stay hidden, then he'll have to fall back as well. No need to give him the fight. Deci la Deli logic. Poate prin backstage la Deli. Aș vrea să apar să mă uit din spate de acolo, ar fi marfă, dar nu chiar. Mi-ar plăcea să prin backstage la Deli. Really important that they finally shown that they can deny Jacob early, because it wasn't just the kills he was getting. It was the information, like you pointed out. Eu voi veni doar pentru tine național de de Mobile Legends, că îi cunosc pe băieți. Poate aștept Ștefan acolo. Ți-ai luat bilet? A, de fapt ai zis că ți-ai luat din iulie tu. And if you hit the shot, then the confident play will pay off. So Apex finally forced into a timeout because their money is actually a little awkward ahead of Nu this știu cum o să fie cu backstage, nu știu dacă o să am nici de acces, n-am ce idee. Am văzut grupul Romlink, s-a pus pe Wikipedia, ne uităm după meci dacă e, după harda asta ne uităm, bine? Parcă dacă mi-aduc eu bine aminte, eram cu Big Academy, cu niște bench de ăștia mongolezi și cam atât ăștia erau periculoși, parcă, dar eu cred că putem să ieșim din grupă, nu? Parcă, nu? Gun working. One defuse kit on Nork as well. Jacob still has his primary weapon. Now, e din Indonezia la SFO, Vlad? Ești în vacanță în Indonezia sau? Maybe Jacob's being somewhat targeted by Apex now, by Gamer Legion rather, with the numbers at the very least. Nu, nimeni nu o să le SFO, nu. O să fie la Blitz, Selo, Sound și BTN. We've seen so many rounds where Apex have had 4 players on that B bomb site. This time it's 3. Even more aggro. Heos walking in, getting traded. Sassanito with 2. Deco gets 1 for free. Moonwalking Volt, maybe waiting for a flash over the top. Deco is ready for it though, and that is a great response from Apex. But this is a winnable round for Gamer Legion. Isaac making his way through, or trying to, falling back. There will be sound cues here for Apex. Acum încă. Whistle round for both now. And it's 2 on 3. Knocks off angle will be strong though. Scopes in already, wouldn't have been heard by Gamer Legion. Văzut că beștea la kick și au văzut organizațiile ți-a spus pe salariu? Pentru ei, dar nu știu dacă la kick, am văzut că a renunțat el un pic. Adică oficial a spus că a renunțat. 35 seconds, bomb firmly out of his hands. This time it's Sassanito's turn to step up. Haven't said his name as often, but he's also been a very good player here for Apex. Isaac will try and move in, but Nork almost flawless in this half. 18-1 now.
De curiozitate vei posta pe Instagram sau dau meciurile la care se trăiesc, veni și eu acolo facem galerii frumoase. Bă frate, eu o să... Deci nu la mână. Există grupul ăla pe... Deci s-a făcut opțiunea acum pe Instagram chat. Dacă intrați la mine pe profil, se numește... Am făcut un broadcast channel de ăla, se numește Gogoșarii, da? L-aveți fix acolo pe profil. Eu o să postez acolo absolut toate meciurile la care o să mă uit, pe lângă story, dar la story-urile nu le vedeți tot timpul, că nu vă apar. Dar în grupul ăla vă apar, deci dacă sunteți interesați, acolo o să anunț tot și acolo pun toate anunțurile. Ce pun pe story, pun și acolo, doar că acolo mai pun și chestii extra. Adică, na. Uite, v-am pus o poză cu mine de la sală, promei, bărbat puternic. Dar o să anunț acolo și pe story, mai mult n-am ce să fac, adică, na. Și live pe YouTube, adică s-a prins propoțelul pe YouTube și o să vezi meciurile. Dar dacă ești de acolo, cel mai bine cred că pe broadcast channel ăla primești și notificare. Dar eu postez 1-2 mesaje pe zi, că dacă vă dau notificare, nu vreau să vă spamez cu notificări, știi? Te pup cu ăla, mersi de membru, bine ai revenit. Are live game nou pe ăsta. Dacă iau game în ligia asta 11-4 și pistoalele, se poate face comeback. A tremurat un pic mâna când ai făcut poza, dar era un pic pompat și am apăsat prea tare pe telefon. Mi-era, bine, puteam să o fac direct din telefon și ieșea mai bine, dar mi-a fost lene. Am făcut repede, mamă. Am câți bani ai făcut prima dată când te-ai dus cu oricând revolu? $6.000 am făcut. Și m-am întors acasă cu 1500, că a fost programul, că m-am împrumutat ca să merg acolo și a trebuit să le dau la ei mei banii înapoi. Mă rog, ai mei s-au împrumutat pentru mine, practic. A trebuit să le dau banii înapoi, să dea banii de unde i-au luat. Inițial am vrut să facem credit, dar nu mai puteam, că aveam prea multe. Mă rog, aveau ei prea multe, că nu avea nimic pe numele meu. Isaac is here with a Mac 10. Strong position for A-Court. This round might be worth 2 for Gamer Legion if they can convert it. So awkward for both. Mac 10 on a reload. Seeko's got the sound cues. Nork on the site having a look. That Mac 10's in a sandwich, forces it back open again. What is there for Nork to do now? Lovely flick. Has the kit. A-Court's miles away. A-Court can't defend this bomb site. Oh, it's too late to defuse the bomb. Mamă, dacă stătea pe bombă direct, îi lua runda, nu pot să cred. Uite-l pe acolo ăsta unde e. $6.000 în cât timp? Din iunie până... Na, până în septembrie, pe la jumătate așa, că n-am mai făcut bani, că nu mai... Nu, au venit furtunile, nu mai era deschis waterpark-ul. Acolo se închide în funcție de cum e vremea, știi? Who got that kill on A-Long earlier, so I was wondering if the comms would be there for Nork to just take the risk and stick the defuse, but doesn't happen. Maybe just getting a little too bă, trebuie să fii la facultate, da, cumva. Sau dacă termin facultatea să ai scrisoarea de aia că te înscrii la master sau ceva de genul ăsta. Practic ei vor să fii student și să aibă o asigurare că te întorci înapoi în țară. Dacă ai terminat facultatea, nu prea te țin anumite chestii. Mulți se întorc în țară, dar v-am mai povestit că din 100 de moldoveni s-au întors 10 acasă, 90 au rămas pe blat acolo, deci ei încearcă să evite asta. Pe nu lasă NaVi la SF, da, și pe lângă asta trebuie să și pregătească echipa nouă. Nu-și permis să piardă o săptămână, când na. Deci el merge să mă bag în grupul Gogoșarii. Bă, am întrebat și oamenii ziceau că le merge să intre în grupul ăla, acum voi știți. De acolo vă anunț toate chestiile, na. Dar repet, dau 1-2 mesaje pe zi, nu vreau să vă spamez, adică... Cutting the side half of the smoke now. Oh, the P250 will do enough. 3 on 3. Isaac with 13 HP. Uite, sau te înscrii la mișto la o facultate și aia. Surely he goes towards that B bomb site. Rămâi acolo. The rotation would be long and îți găsești o femeie, 30 de 40 de minute pe nașpa și a plecat. Au zis, nu, trebuie să aveți cea mai nouă versiune de Instagram ca să intrați acolo. Și dați update la Instagram dacă vreți să intrați. There's the bomb dropped. He'll be traded, and it's down to Sassanito, the man with the impact frags. Could be on the bomb site, could be on short. A-Court slowly making his way in. Where does the cover come from? Jaxi, scoatem Simie Hidul, te rog, ca l-am înjurat pe un live pe Cadia la Catering ca Simia dat hash. Find a fourth round as we head towards half time. This is the kind of score that I think Apex could have had on the CT side of Mirage. Didn't happen. Nu se poate. Well, the first half of Mirage anyway, but they have at least managed to achieve that on this occasion. Comeback is looking good so far. Looking good. 11-4, I think Apex should be able to do good work from here, but take a pause.
A doua oară trebuie să mă duc în... Adică m-am vrut să mă duc server a doua oară și am aplicat pentru server barista și de-astea că erau joburi cu tips. Că cei mai mulți bani faci din tips dacă te duci în America. Că ea lasă tips la orice gen. Aia chiar e o cultura tipsului foarte mare. Și acum nu știu dacă, gen, când am fost în San Francisco acum la lansare, mă rog, în începutul anului când am lansat Samsung seria S23, m-am dus acolo și pana mea eram obișnuit, adică știam că le plătești tot peste tot cu cardul și de alea, bă, da, acum îți bagă pe gât, adică la orice plată de asta cu cardul ai direct acolo să lași tips, efectiv orice cumperi de la magazin, ai opțiunea să lași tips și mi se pare gen pe față rău, japcă mare, dar mă rog, am văzut acum că și la Antold a fost chestia asta, mă duceam la bar, comandam ceva și aveam opțiune să las tips și eram gen, bă, mâncava și cu asta. Nu mai peste tot tips. Și am vrut să mă duc ca server ca barista, revenind la poveste. Și n-am, adică m-am dus la, am găsit mi-am ales eu 5 joburi, că prima dată te pune să pui un top al joburilor pe care vrei să le iei, dar eu acum m-am înscris un pic mai târziu. Dacă te înscrii mai devreme, ai prioritate și gen, eu m-am înscris un pic mai târziu și mi-am pus topul ăla, n-am nimerit la niciun din alea, nu erau locuri libere să mă repartizeze la interviu. Și mi-am ales să mai încerc o dată la unele care au rămas și la alea la care au rămas, găsisem unul să fiu barista la unul în Wyoming, într-un parc de stat, în Wyoming, la oră, gen era un oraș, era un, nu oraș, facilitate de asta la o oră de cel mai aproape oraș. Și am zis, bă, pana, mă, că acolo barista, zic, cine știe, la munte, pana, fac eu bani, mă gândesc eu cum să fac, a doua oară mă simțeam strict să fac bani. Și m-am dus acolo la interviu și mi-a zis, păi mai avem doar 2 joburi aici, laundry attendant și nu mai știu ce mai era, și dishwasher. Știi, să speli vase și le spălai de mână, că încă nu era nu erau așa de multe mașini de spălat vase și laundry attendant de la de luam hainele și te băgam la spălat. Și am zis, bă, poate să fie, zic, laundry attendant, zic, care o săptămână rufe de alea și plec după o săptămână în gândul meu, știi, asta era, zic, muncesc o săptămână, 2 pe acolo și zic, după plec în alt oraș și îmi caut job. N-a fost să fie, n-am mai plecat, că am primit o ofertă să lucrez în țară. Și am preferat să lucrez în țară decât să... Ai cum să mergi cu tovarășii, dacă sunt toți la facultate, da. Ce vezi, se cam se dă criza și la ei? Da, probabil, nu știu, avară. Ce rămân să zice la Apex, au dat ei un tweet din care asta se cam înțelege, poate la alte jocuri, mă, că mai au și alte echipe, cred că Apex. Nu, că nu, că trebuia să plec a doua oară cu oricând între Evolu. Nu, mă, nu, ce ai, nu, mă, nici era la Nexus, că am plecat în 2015 și trebuia să plec și în 2016 a doua oară, la Nexus am intrat în 2017. N-are treabă. N-are treabă, ești nebun. Meciurile sunt eliminatorii, ai pierdut, pleci acasă, da. E sală. Ce ai cu atmosfera asta, Jacksane, ce ai, adică? Ce ai, mă? Ce ai, tu ești, de mă, nu eu. Ce vrei, să mă arunc pe pereți? Dacă discutăm noi chestii aici, nu putem să... Cât timp liber ai avut? Pana mea, nu știu, într-o săptămână, dacă aveam 2 joburi, aveam 2 jumătăți de zile libere. Adică dacă aveam liber la un job, adică ori munceam de dimineață de la 8-9 până seara la 5-6 și după aveam liber seara. Și ori aveam liber, de exemplu, până la 12 când intram la alt job, știi, la... Na, depinde, cam asta era liberul. Da, nu mă deranja, adică... Nu prea aveam oricum ce să fac, adică erau o singură zi în care se ieșea în club și în rest toată lumea muncea. Care am pe fiecare la, că n-am mai vorbit de oricând travel de 3 luni, ești nebun. Sau mult, cred că n-am mai vorbit de mult rău de tot, dar dacă am întrebat băieții, lasă, trebuie că poate vor să plece. Da, bă, Sebi, aia zic. Hai că poate să-i bată 2-0 aici de mult dacă iau runda asta și următoarea. 11-6, 11-7, let's go. A avut naucă ăsta meciul vieții, Xana stare 2 cu 10, e mort. Înseamnă să server o spătare, înseamnă server. Let's go, Gamer Legend. După ce fac cea mai nouă versiune și nu le merge să se uite dacă nu sunt pe beta? Nu, mă, trebuie să le meargă și pe Brot chestia la 100% merge. Nu știu, văd că am mai intrat băieți când le-am zis acum, nu știu.
Haven't really invested into this pistol, this second round here. We've got a Desert Eagle for Nork, but that's all there is to really talk about. So the AKs will be coming out very soon indeed. Let's see what they're able to do. Let's not forget that Glock round we saw on Mirage. Catastrophes are certainly possible. They may wait out the utility. Zaraz caută să aveai de la... Depinde, unele firme îți dau cazarea lor, alții te ajută să-ți găsești, alții nu te ajută deloc. Da, cam oriunde te duci găsești. Uite, n-am avut nimic împotrivă, nu am avut nimic împotrivă, nu am avut bani să-mi dea și trebuie să facem, să ne împrumutăm, dar inițial nu am vrut, dar după ce am stat pe capul lor, au zis, da, îți dai seama, ce să fac, eu îmi doream, aveam 21 de ani, ce puteau să zic, că nu te lăsăm, stai acasă. Nu, și nu cred că i-am amenințat atunci, că fac eu rost de bani și plec de capul meu, cred că au fost de treabă, eu așa mi-aduc aminte. Da, prima dată când am zis, au zis nu și după care am mai lăsat, am mai tatonat și la urmă au vorbit așa între ei și au zis, na, da. Bun, să nu muriți băieți. Bun. 11-6, 5 în viață, bine rotă tot. 3 arme mari, 2 minci, e bine. Mi-a luat și bine, ne vedem la aștept, pupa, te-a pus să fac. Ai băgat reducerea, Gabriel, sau aveai deja dinainte? Dacă se lua fără reducere, direct dă refund și ia orice cod de reducere. Nu trebuie să iei neapărat de la mine, dar 40 de lei, sunt 40 de lei, băiatul meu. Se joacă pe scenă, unele meciuri se joacă pe scenă, altele nu se joacă pe scenă. Renau ca și ca de pe cabel, dar vedem acum pe zero ce să fac. Ai delay pe live? Nu, mă uit direct pe stream oficial. Pe ce montare joacă? De obicei pe Zoe de 60, dar nu știu, n-am fost atent, o să mai uit odată. Dacă sunt acoperite spatele, nu prea ai cum să dai seama după screen ce e, e greu un pic, dar cred că alea sunt. Băi, am luat viză de 2 ori, deci pe un weekend travel, da, e ușor. Trebuie doar să n-ai părinți mafioți. Și să n-ai 4300 de restanțe, că au luat și cu 7-8 restanțe, adică... Bravo, băi, Sebi, băi! Bravo, băi, Sebi, dar de ce nu face schimb cu Cheoz? Sau cine e acolo, Isaac? Mamă, dacă iau runda asta, e bine rău, tot poate să-i bată de 0. Lau joacă pe scenă, stai că vă zic acum dacă joacă pe scenă, Lau. Oh, nu mai avea glante. Da, apare streamul principal, Lau, cred că joacă pe scenă, da. Da, Lau joacă pe scenă. Ar să intrau și rude în USA, să nu ai motive să rămâi, da, probabil, nu știu. Nu mă țin minte cum, chiar nu mă țin, că n-avea nimeni rude pe acolo. Ba nu, mă, n-are treabă, că a luat un băiat ăla de Vansio, că a făcut mentenanță. El avea... Cum îi zice, el avea o verișoară pe acolo. Dar nu mai știu dacă a declarat asta. Este român. Da, și meci și la o să joace pe scenă. Nu o să joace în backstage, că meciurile lor sunt pe streamul principal. Vă uitați acolo, mă, pe hârtăvă la meciuri și dacă apare Gamers8 streamul principal, e clar că joacă pe scenă. Streamul al doilea gen dau teoretic meciurile care nu sunt la fel de wow, să zic. Știi? Dar noi aici avem românul, aici ne uităm, frate. Băi frate, 11-7, vedeți că nu e chiar așa, Kixan mort, nu e chiar așa, hai băieții, hai că s-a mai stins un pic și naucă ăsta. Se ia ușor anote pe 10 ani cu multiple entries, business plus streams. Ah, da, bine, și eu am luat acum, când am fost la lansare în San Francisco, am tot pe 10 ani am luat, pe spate gaming, ești nebună. Da, na, cu munca e mai ușor, dar dacă te duci acum, dacă e ca turist, poți să te și refuze, depinde. Bun, Isaac.
for him, but there will be a trade. Question of how much damage they can do for Apex. Probably hinging on trying to get a bomb plant here. That may or may not happen. Neelan still in a good position to buy time for that rotation. We see a second man coming through. I mean, North could fall back and just reset this situation entirely. There's still over a minute on the clock in a 1 versus 3. That would at least force one of the CTs to go back towards the A-bomb site. Dacă nu se termină aici meciul, posibil unul la hărți, mutăm pe Falcons la 7:30. Da, mutăm pe Falcons la 5:30 pentru că, adică nu mutăm, așteptăm să termine harta asta, că na, harta asta se termină destul de, adică se termină cred că până la 5:30, cred, nu știu. Așteptăm să termine harta asta, după care ne uităm la Falcons, da, și având în vedere că aici o să fie pauză vreo 15 minute, prindem prima hartă de la Falcons full și în pauza de la Falcons o să vedem finalul de la Best of 3 ăsta. Dacă nu bat Gamer League aici, dacă bat Gamer League aici, suntem pe spate oricum. Dar tu la ce concert te referi? Că eu mă uit pe pagina de la Comic Con, eventul 25 și nu văd bilete pentru a vedea. Nu știu, frate, ce se întâmplă cu Comic Conul ăla. N-am nicio informație despre Comic Con. Concertele sunt următoarea săptămână. Următorul weekend. Nu ăla cu 25-26. Weekendul cu 1-3 septembrie. Vin Lost Frequency, Sto Model, Delia, parcă și Paraziți, nu mai știu, Big Mafia, Deliric, Spike, Connector și Johnny Romano. Urma de băieți. Și se mai anunță un nume mare. Cel mai mare decât toți care au venit până acum, cred. Mamă, runda asta și sunt full in the game. Oricum sunt full in the game cu economia, dar hai runda asta. Hai că mă zice că overpass-ul e acasă, mâncați. We'll have to force the CT away if there is one up the stairs to stop the CT player getting pinned. I feel like they must have seen Jacob as they fell off there. No damage done though. So Apex have prioritized urgency in round 20, aggressively taking short B and clearing out the connector position as best they can. What's the timing like for Bolt? Looks like he's got great timing. Oh, but no frag! Kickstand somehow turns it round on towards him. Emoțiile, s-au văzut emoțiile aici. S-au văzut emoțiile. But now more CT aggression. Jacob ready to deny. Braves favoring Apex, and they should have clear access to that B bomb site. Assassinito. Not sure if he was aware of Neelan. He did get a frag earlier on. Oh, talent! Oh, dar vine ăsta din spate, nu se așteaptă. Oh my god, he had to deliver that one. He's been so dependable, Assassinito, but on this occasion, capitulation. Nork looking for that second player then. Neelan changing his position. Where does Nork go? He's got to go and find a kill from somewhere. Cannot just stand his ground. Surely he's heard in the water. Bomb's not planted for him, and Neelan has a kit. Neelan has the only kit. As Acor will show some presence. Nork has half the info now as Neelan's changed his position. Oh, nylon! Regele nylon! In the first place, they're really trying to bait him to look the wrong way, and he's still almost got. Mamă! So close there. Ce le faci, bă, nylon, bă, să moară și mai suferiți voi la Neelan ăsta, aici de bun, mare up and coming aici, el, Neelan. Nearly got awkward there, but Neelan able to trade. And so Gamer Exact, Legion Arabia. able to turn the round into their favor, and that looks so good for Apex. You can't be mad at the position Apex got themselves into. Just missed shots maybe as they approach the B bomb site. Assassinito not making the most of his opportunity. Gamer Legion are right back in this one. Just 2 rounds the difference. Apex able to get another buy on board, but they have not won a single T round so far in this half. Am pus deciunile pe Apex și vine nylonul ăsta? Cum pariezi, mă, împotriva la românii noștri, mă, frate, mă? Cum pariezi împotriva la românii? Explică-mi și mie. Către Cătălin, unde-s gogoșarea de la început care mi-au sărit în cap că, domnule, e da, adevărat? Cum e că e aproape... Aoleu. Cum facem că e aproape 11-10 la cum arată score aici?
11-10 și dacă nu plantează 11-11. Ce se întâmplă? Băi, frate, băi, Apex, simțiți presiunea eliminării, băi, frate, băi. Oricum, la Falcons cu ăștia începe 100% la timp. Direct la timp, ce aveți. Oh, în locul. Maybe it's time for the rest of the team to make a play now. Contact through Monster. Flash goes in, but Acor doesn't even get his gun out in time. Nork finds the initial entry. What is the response from Apex? 25 seconds. I think they have to commit this bomb into the B site now, and that's despite the rotate arriving. Kills all over the bomb site, but it's still Apex up, and another shot from Nork. Can Volt do anything here? Smoke goes up, he goes through, planted on the far side, and Sassanito keeps his team safe as Apex finally pick up in 2 rounds. Economia nu e prea bine. Flash nu analiza, n-aveam văzut ungurul, da. Am văzut. Bă, pana mea! Ar trebui să fie un analist bun totuși, a fost jucător pe la tier 2, adică ca jucător la tier 2 știi la ce să te uiți, înțelegi în ce și cum, na. Din punctul meu de vedere, ar trebui să fie... Ar trebui să fie, cum zice... Una da ok. Probabil au lucrat cu el un pic înainte să le iasă la anunț oficial, știi? Cred că i-a ajutat un pic la niște meciuri, dar așa, știi? Gen, fără să fie anunțat. Vom vedea. Setup-ul ăsta aici. Got the info. Volt's on an island. If they can deal with Volt, they're going to be in a lot of trouble. That's exactly what will happen. Only 3 players remaining for Gamer Legion with a minute 20 on the clock. Au pierdut cel mai bune arme, mă rog. Gonna have to pull something off here. Un pic greu aici. Crashing out Monster from Isaac could help. That's good info at an awkward angle to clear. Even with a 5-7 in his hands. De ce spamezi momentul, frate, că dacă m-au invitat băieții pe scenă în Arabia să prezint live? Se pare că sunt în Arabia, bro, sau se pare că râde cineva la ce spamezi tu acolo. Chiar vreau să-mi spui de ce spamezi asta. Chiar sunt curios. Oh boy. Okay, the bomb gets back. That's good for them. But now it's an AK for Isaac, and he goes back to short. Oh, what a shot! Isaac rege, iarăși rege Isaac. Ce le face Isaac? Băi, frate, băi. Păi ce întrebare erai, mă, frate, dacă concursul e live acum, da? Și ți-am zis că ține 5 zile concursul ăsta. Cum aș putea să mă invite în Arabia? Când e un concurs în engleză, pe mine nu mai auzi vorbind engleză pe live-ul ăsta și eu sunt acasă la mine în studio. Cum aș putea să fiu în Arabia? Mâine. Crezi că plec acum după live să mă duc să prezint acolo? Cele mai bune arme au murit, scuze! Adevărat are vechi. Mamă, runda asta importantă rău de tot. I-a băgat în eco. Hai bă băieți, 11, let's go. Let's go, Gamer Legion. Just 2 rounds in it, but Gamer Legion have been really good in this half. They've been looking like they could absolutely make this comeback happen. Gamer Legion would love to build up some money in this round, though. Because look at their loss bonus. If they were to lose at any point, they would be in so much trouble with the money they have currently in bank. So, important that Gamer Legion don't take many casualties, assuming they win this round. Când încep falcile, în 14 minute. Bă, oricum terminăm harta asta, după care ne uităm la Falcons, ne uităm toată prima hartă la Falcons și între timp o să înceapă, să zicem, ori a 3-a hartă, ori nu mai contează. E gros oricum și aici, nu e chiar așa aici, nebun. 5-4 au forțat ăștia, mă rog, un fel de halbai de la periculos așa. E very interesting personalities. Asking a lot for trade frags with these Desert Eagles. They got a second entry though, that could be interesting. Also, these positions of Gamer Legion. We'll
Bă, o să fiu și la Comic-Con, da, să vedem. Bine, o să trec pe acolo, probabil. Da, să vedem. Că nu am informații dacă o să fiu la vreun stand sau dacă o să am premiu pentru voi pe la vreun stand și chestii de-astea, știi? Dar clar o să fiu, eu, na. Am vedere că vin de sâmbătă. Sâmbătă sau duminică sigur o să trec pe acolo. Nu știu când încă. Da, mai e, vă anunț eu oricum. Intrați pe grupul ăla de broadcast acolo, vă anunț totul. Că o să fie premii și chestii și n-a să... Bun. Da, mă, nylon, let's go. Bine, au și ăștia bani acum. Iar Gamer Legends sunt la... E groasă acum în punctul ăsta, că dacă Apex ia o rundă, îi bagă la balamuc pe Gamer Legends, sincer. Sau? Nu e chiar balamuc, da. La concervi, da, o să vin la toate. Păi n-ai, ce naiba, stăm atâta... Poate o singură seară să nu venim, da? Ba da, mă, nu venim la toate, în toate țările ce ai. Venim la toate. Vă mai întreb oricum pe story, gen, ce și cum e pe alea și pe acolo, cum e și cum alea. Mai întreb eu. Apex will do what they can, but they've only picked up a single T round as we get the guns back out. Smoke down early for Jacob. Isaac briefly blinded. Jacob sneaks in below, so they've dropped back and Acor. The movement almost cost him, but look at Volt. He's set up for a freebie. All the way in behind. Stico will bring one back, so immediately into even numbers. Yeah, and they need to make sure they've got a window of opportunity on this B bomb site based on the positions up top, but if you don't get that kill, quite risky to make a forward play. Au copiat și tot de la EM și overlay-ul de animații unite doar cu serie Gamers8. Bă, frate, dar de ce trebuie să fii striker așa, mă, frate, mă? Hai să le face producția, e codul lor. L-au luat și l-au modificat un pic, nu? E normal, de ce să facă ceva total diferit când arată, e o chestie foarte, foarte bună. E făcut de SL ăsta. Am și zis de mai multe ori chestia asta pe live, dar a intrat direct, au copiat ăștia, nu știu ce. Nu puteai să întrebi, auzi, nu vi se pare asemănător? Că poate nu au copiat. User joined your channel. Și, mă! Și, băi. Ce să faci ceva mai special? Că e suficient de special, adică... Mult a fost, puțin a rămas. Salut, băi, frate. Până încep fălcile? Fălcile, fălcoșii. Gata, ne-am pus nume și la asta. Fălcoși. Ioan Andone Fălcosu. Bravo, băi, Chaos. Cine stă aici? 15 seconds, they need these kills and they need them now. Volt coming into position, they're not ready. Bravo, băi, Sebi. Amă, 12-12. Hai, bă, dă-i și tu, băi, frate. Hai. Ăsta zic. Bumbargaro? N-am mâncat, nu am fost la cumpărături. Pare Hot Blast? Pana mea, e marfă și ăla. E mai pe stilul cum am fost la ultimele cursuri în România și mi se pare mai clean așa un pic, dar cred că o să fie multe de-astea la CS2, sincer. Deci că sunt pe Discord, frate. Hai, repede. Ai zis cumva păreri Hot Blast? Hud. Am crezut că Hot Blast. Na. Pentru unii bine, maybe good, maybe shit. Se vede, se aude? Da. Există localitatea Fălcușia, de acolo sunteți voi. Ok. Ba nu, voi sunteți de acolo. Da, 9-0 de când am prins eu, e extraordinar că au egalat. Bine rău, ce ai? E City Side de hartă oricum. Echipa aia la Fantasy? N-am făcut la Superliga, n-am făcut. La Premier League am făcut. Mersi frumos de 3000 de like-uri, băieți. Haideți să plusăm un pic acolo cu 3200, let's go. Încep și flacons acum cu heroic. Flacoanele. Cred că mai e un pic până începe și se apropie și meciul lui NaVi. Oricum e presiune pe Apex acum, balamuc direct ce ai. Vă răspund după runda asta, băieți, la întrebările cu Fantasy. Stico is going on a solo mission with this AK, but look at that off angle from Volt. Very hard to clear that. The AK's gone. And Gamer Legion looking very good to take the lead for what would be the first time on this entire match. Aia zic, tată. E halpai, dar nu contează, crește economia 5 în viață. E important rău de tot să rămână așa în viață.
Uite că ziceați că Volt e mult, care are hartă bună acum. Iar au zis mă și de Sebi, bă, că e mort. Bă, chiar a fost mort de înainte la care 0,90 de rating. Dar e și Sebi, e de-al nostru, poate să uite. Da, dar n-a jucat așa bine, dar bine are poziții noi, ca și cum dă seama. E ca Ivan la Craiova, îl pune de pe stânga, pe dreapta, ia un pic până se acomodează, dar vezi că vin golurile acum, uite, vin golurile, nu mai speră nimeni acum. Nu spunem niciodată că un român de-al său este mort. Doar găsim motive, bă, are poziții noi. Logic. Nu are chef, niciodată nu spune că a jucat slab. E literă de lege, frate. Adică, na. Ia uite, ia uite! Uite, Sebi! Uite aici de bun cum pleacă. Aoleu! Așa, frate, hai că vă zic acum. A, nu e eco? Nu e eco. Nu putem să vă zic, nu pot să vă zic acum că e importantă runda. Da? Hai că deschide aici, poate. Hai să fie câștigătoarea gălă 2-0. Let's go! Volt măcar are șanse să își revină. Acum să vedem această rundă de fullbuy pentru Apex, poate ultima lor redută înainte de match point-ul legiunea de jucători, de gameri. Aș fi luat tricou Gamer Legion, dar nu am. Bă, a fost Mihai ca stres și un tricou, bă. I mean, mid's taken, but this B site is really weak right now. This is a chance for Apex. Eu vreau cu perfectul. Nu mai există. Este de la Cloud9. Păi de acolo vreau. Ai nebunit în perfect, o să mor eu. E regele meu, ce e perfect? Bine, am înțeles că e cam așa ca în Tibi la sintetic și nu prea... Nu, electronic e ăla. Electronic e ragerul. El nu zice nimic, ești bun, ce e, îl execută. Fratele meu. Spotting Isaac, but what about the players coming in from the back? What about Keels in connector? What about Neelan outside at Monster? There he is. Keels swinging through short now. Neelan just trying to run distraction in the meantime. It's a big peek from Sassaniso, but down he goes. The numbers are dwindling for Apex. Dă-mă grenada aia în apă acolo. Hardere. Nu ai nevoie. Șoferul pe glonț? Bravo, băi, băieți, retake profesional la voi acasă. E timp lejer, au difuz toți. Da, am primit beta la FIFA, dar n-am fost nici 10% curios. I-am dat... nu am dat, frate, eu am jucat 30 de minute de match. Și pot să vă zic că e... Nu știu, mi se pare super dubios. Duce așa pe... nu știu. Cât un pic. Nu prea mi-a plăcut. Dar la beta am... Na, mai schimbă chestii, dar oricum mie nu mi-a plăcut faza că poți joci cu femeile în echipă, gen, nu e... Nu știu. E o fată, ca să nu zic e una, e o femeie, pe bandă, nu știu, avea viteză mare rău de tot, nu puteai să o prinzi. Ai mai pus golul pentru PC? Ce PC, Andy? Am dat PC-urile giveaway deja, bro. Dacă la alea te referi. Hai, Sebi. Hai, Sebi. Vezi că Sebi ușor și face treaba. Stânga, Sebi. Era băieți. He didn't seem to realize. So Apex with an advantage early. They're ready for the monster aggression and finally oricum au banii, bine, nu-i problemă, da. Apex. Dar se bat aici mai ales runda asta, că n-avea prea multe de cărat. Ce fixativ folosești și Chione Best. Vă recomand. Cred că e safe, nu? Sau? Nu neapărat, cred că se joace runda oarecum. E stand-by aici, dacă omoară unul și omoară și unul Nila la B, uite că l-omoară pe ăsta aici. Am glumit. Mamă, s-a tras rău de toți, de ambele părți. Așa. Oh, da, e Nila ăsta monstru. Hai să vă zic echipa mea, frate. Deci am făcut 62 de puncte săptămâna asta la Fantasy. Dar am avut un ghinion fantastic, stați așa. Fii atent, Costin. Știi cum funcționează Fantasy-ul? Știi sau trebuie să explic? Trebuie să-ți faci echipă de jucători și în funcție de ce fac în meciuri primești puncte și chestii, da. Unii îți dau mai mult, unii mai puțin, unii nimic. Fundașii și portarii, dacă nu iau gol, primesc un punct. Așa. Și în rest, dacă ești accentat, nu primești nimic. Fii atent. Am luat Arsenal, deci am luat portarul de la Arsenal, Gabriel, fundaș de la Arsenal, Timber, fundaș de la Arsenal. Gabriel n-a fost titular și nu mi-a dat punct. Timber a ieșit accidentat.
Ești pregătit, da? Deci ești accidentat. Ești pregătit, da? Gabriel a intrat în minutul 70. A ieșit accidentat în minutul 85. Și a luat și gol Arsenal, deci nu mi-a dat punct nici la Ramsdale. Am început bine, nu? Da, mă, frate, mă, chiar te-ai descurcat bine, ești nebun. Îl pun pe Haaland, fii atent, îl pun pe Haaland striker. Și prietenul al meu, ca să nu zic altfel, știi tu cum. Aha. Care mi-a zis, joacă și la FCSB, mă rog. Nu mi-a zis că trebuie să pun capitan. Și eu n-am pus capitan și mi-a pus capitan default, pe Isaac. Și Haaland a dat 2 goluri. Și îți mai dădea cea dacă era capitan și dădea golul, nu? Dădea 27 de puncte. Și ce crezi? Isaac a dat și el 2 goluri? Dar nu pot să mă spăr că l-am pus capitan din greșeală. Deci nu pot să mă spăr. E bine așa. O să mă bag pe Superliga, da. Mamă, bine rău aici. Raul îmi spune să șterg fantasy-ul, să ștergi și tu fața. Băi, frate. Mamă, ce bine se apără aici. Bine rău de tot. Miroase aeroport Apex. Care era băiatul ăla, bă, care zicea că Petre Cătălin, unde ești, mâncați aici curata, că ziceai că da, doar Eco, au început prost, că da, la 9-0 era aici, scrie în continuu pe chat. Cum să pariezi împotriva la român? E Caterin că, mă, nu primești nimic dacă știi, e între prieteni așa. Premier League Fantasy. Oricum, Jack și dacă își făcea cont la astea și dacă îi punea la nimereală, dădeau ea 3-4 goluri, fundași și dădeau 5 goluri, nu luau niciun gol niciodată, la ce, mă rog, nu mai zic. Hai, bă, terminați și voi runda asta aici, să intrăm la fălci. Terminați și voi runda asta, să intrăm la fălci. Lăsați B-ul liber așa, nu? May have a lot of sound cues, and help appears to be on the way. A complete abandonment of that B bomb site, but Apex would never know it. Dacă ești în primii 3 din lume la finale campionate, te invită în Anglia la un match, marf. Like fully committing to the A bomb site. I kind of love this. Mamă, vezi că stau bine rău, că vine ăștia cu bomba, na. Bine rău de... Mamă, am revolt, actually. Mamă, dar s-ar putea să intre bea acum, că și-a dat seama că e Isaac ăsta aici. Da, se duc. Da, dar vin și ăștia ea. Doar să nu, dacă respectă un pic. Respectă un pic și se bagă ca animalele, nu? Da, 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 să respectă un pic utilitățile, să nu se bage prin ele. Dar e bine că a venit deja Nilan ăsta aici. Haide! Ca linia. Oricum o să-și ia cerând asta, ca o banci următoare. Atenție la asta. Bun. El în short, el în short, el în short. Bun. Ce ăla? Oh! Bravo, 2 la 1! Ce ăsta? E secat. Bravo, bă, băieți, bă, bă, ce easy for Gamer Legion. Apex, ne vedem, dar pe aeroport, măi, frate, măi. Ce asta, mă, mâncat? Voiam să zic ce peluză seamănă. Flacos! Păi vezi că Falcon sunt echipa gazdă, sunteți ratați, vorbiți frumos, ești de bun. Ole, ia uite! Doar mie mi se pare că... Băi, frate, mi se pare mie sau nu se bucură băieții ăștia deloc? Că sunt acolo. Viața mea o petrec alături de voluntari. Viața mea o fac alături de fălcoși. Ăștia suntem noi, băi. Uite, vedeți comentariul tăcioase și că e peluza de la Rapid, cam bronzați, asta nu se fac, nu sunt ok. Băi, frate, băi. Hai să respectăm. Falcon joacă acasă. Asta e picul lui Falcon să stai, Miraj. Și la Falcon să antrenor trebuie să fie Ioan Andone care e politic Falcos. Bine, mă! That might also be a sign for us to get the opening. Let's see how much of an omen that's going to be for the Falcons team. Test is a little bit in the back. They got the boost up in the corner with the dualies. Good shot, and Boris is put to sleep. And the dualies are activated. It's a good duel. Still, body's there to return it, and it's actually a 2-on-3 with the bomb. Mereu că m-am uitat la pistoalele lui Heroic, a tras Cadian mereu 5. Hai, Flacons.
Nu, mai n-are și are două alea acum n-are. Started around, but the Falcons have found their footing on the B bomb site here. 3-on-2, make it 1. Cadian has been. Mă, mă, băieți, mă. MBK ăla e francois, nu? Da. Francez. Și el și body, și el și body. Body așa. Deci fii atent, MBK ăsta e legendar, major câștigat la Cluj. Ăsta DJ-ul sau... Deci MBK ăsta a câștigat major în România ca idee. E legendă pentru noi, are poziție pe cash, știi că pe cash și o poziție se numește MBK. După el e. Da, după el e poziția aia. Body ăsta e un jucător așa, a fost la un moment dat up and coming din Franța, de un jucător bun, e star player-ul lor cum ar veni. Boros ăsta a fost star player de la Monte, de a juca bine rol la major, pe la un alt știi. Și Măhălă ăsta e un sniper bun, el e polonez, cred, dar a jucat la endpoint parcă, dacă mi-aduc aminte, la Englezia. Și acum l-au luat și, good team, trăgași toți. Mamă, mă sparge coach. Deci jur că zici că a venit din Caio sau de unde, din clubul de asta și hai băi să vă fac asta. Cadian joacă cu Hanoracul și aici la 433 de grade. Bine, deși parcă a mai pus un pic pe el la 1, vi se pare? Iată și ia vezi domnul șeful de care e Gigi Mustață? Nu se poate. Hai, aplauda, hai din spate de acolo, băi, dacă nu aveți chef de... Lăsați semințele, băi, mergeți la tribuna a doua când aveți chef de cântat. Dar ce strică, mă, Boros, nu? Nu zic, mă, Boros sau de cine zic? E peluza, băi, frate, băi. Și e peluza Barça, Bogameș. Am dat blogat. Nu mă, n-au fost plătiți să vină ceai. Nu mai sunt fan de mici Falcons, ceai, sunt falcoși. E clanul falcoșilor. Cu Falcons. Clanul falcoșilor de alături. De când era Milținean cu Falcons. Toată viața mi-am dorit să văd un meci de la Falcons. Oh yeah, absolutely. Like this was one of the kind of the 20 variables needed to win this game. That's one of them ticked off. You're right, but now the second one is, can you push back the force buy, which has come through. Desert Eagles and a scout for Cadian. Dar ăștia unde au sediu? Din unde au făcut bootcamp? Falcons? În Turcia trebuia să facă. Doi francezi, Body și MBK, români. Boros ăsta cred că e de la ei de acolo, mă, că pe el... Avea un Pakistan sau ce țară e? O țară de-asta știu foarte bine. Nu știu, cred că e arab ăsta, mă, Boros, parcă. Așa și Măhălă? E din Iordan, auzi. E Jordan, e Jordan. Așa și Mehele? Măhălă ăsta e polonez, ăsta, a jucat la niște englezi. Deci un român, un polonez, un Jordan și doi francezi. Mamă, selecționată... Very common position, especially if you're going to go middle or B, because you have the chance, you can turn it into a split if you really want to, but you also have the chance to have that person just shooting anyone who's rotating out of the bomb site in the back, because typically they're going to be running and not walking out of the site, so a little bit of a chance to get some revenge there. Boros in the middle. Bravo, Body, l-a omorât din casă. Hai, mă, frate, mă, ce să mai... Ia vezi, urale! Publicul e în delir pe luza vișinie! Mă rog, pe luza verde. Viri și verzi! Mă, dar cât de târziu au reacționat ăia, ați văzut? Cred că le-am făcut semne de asta, bă, vedeți că i-au omorât. Oricum i-a luat de la alte sporturi, cred că i-a luat de la alte... Ce mai tare turneu să mor! Oh, dar ia vorul ăsta nu iartă să mor eu. Deci zici că sunt la paradă la când era Ceaușescu. Băi, frate, băi! Ia vezi? And you can hear the crowd are absolutely loving it. It's early days here, guys, but I do love the intensity. Au și de-astea versuri, uite că se uită pe tabelă. Cine ține cu Steaua Nesu? Băi, frate, băi! We are going to see P250s here, a single HE and a flashbang for the heroic side. And in terms of a stack, looks like they'll send 3 players towards A, and we've got Tessis patrolling the window here. Almost nothing. Hai facem, ne-a plăcut. Mai suferiți la atmosfera asta, dă. Tentative for now, Falcons waiting for any potential aggression. Mai suferiți, ești nebun. Peste coloun oricând. Oricum, până la final o să vină unul cu trompetă. Ia vezi, live from Riyadh. Dar fii atent că ăla cu cerceaful alb pe el chiar e lider de galerie. Doar cu spatele, nu se uită la meci.
E cum e mustață să mor sau Elias. Să stai uite la mine, te rog, cu spatele. Bă, ați venit să cântați aici sau să mâncați semințe? Băi, sămânțarii la tribuna a doua cu voi. Oricum o să strigeți dacă e scorul așa de fast, cumva aia, cu în picioare. În picioare sau tot stadionul, dar doar ei. Which I don't really mind. And hopefully that's also something that they are able to do, because like we said, Poate o fac și pe aia. Haide, Falcon, să faci un gol. Faci un gol! Magic could also be very tricky, I'm sure. Da, m-am glumit cu Steaua, era o glumă, frate, nu trebuie să-l lași. Aici noi trollăm și facem glume, nu le luați în serios. You don't just have to hunt for everything, and this is definitely one of them. Keep it a tight little circle, make sure that no one's going to be running around and giving away rifles here. And that's pretty much what they're doing. They're using the utility, they're using the smokes, the molotovs to burn out all the close positions, and now they're going to be able to get the kills that they need. Body with a couple there, Boros second kill of the round for him. Da, mă, la OAS, bărbat. So yeah, it's a strong round, but I don't really blame them. So just looking at the previous results for Falcons as well, they haven't played many games together in the last 3 months. Last map was best of one against Into the Breach, a 16-5 loss in Ancient. Then played Aurora. Doamne, ce atmosferă electrizantă. Stomping, unfortunately for them, so haven't found much success, but it is a new lineup, of course, and they're trying to rebuild, restructure, and a great start here. And now this is where things will probably change dramatically. Mamă, ia pe toți, mă, fii atent. And like we said, Heroic have got one of the most recognizable CT sides in all of Counter-Strike. Very active, in your face, don't allow you to run your strategies, run your defaults. Oricum, ce 3-0 ăsta e elegant. Așa a început. Ce-au ales ăștia? Dar și acum au fost fălcoșii, gen... Online, shaky. Da, au zis că l-au că pracul a mers bine, adică se așteaptă să joace bine versii pe de-astea bune. Bă, net așa n-a fost prea făcut. Care e următoarea hartă, mă? Nuke, ok, și după Ancient. Nu știu ce să zic, dar Ancient s-ar putea să fie interesant. 10 seconds on the clock here as they smoke the middle again, and there's going to be some very late mid control for Falcons. So they've, I don't know if you want to call it wasted time, but they've certainly run a lot of time off the clock here on the T side, just waiting for Heroic to make a move, which hasn't come at all. Well, they know the resources will be there for Heroic, but not complete. So if you can bleed out as many grenades as possible, then execute together. Who knows, maybe it's the right approach, and for now it's actually looking pretty good. They're not taking any damage, they're starting to ascertain control. Now looks like a B split potentially. And 2 players. Mamă, cum se aude, domn, alerta asta să mor, e Bob Glow. CT's not actually exploring the map too much. They don't have much information to work with. I can see Shush up close towards the A ramp, and it's a crossfire setup in towards B, and they will be tested with Cadian in towards the window, gets caught, the grenade in his hand, and should be able to find his first kill. Takes down Longs, and will they commit it towards the B side? They will, and you can see he's making light work of them. 3 kills for Cadian. MBK might be able to get the double here. Certainly guarantees the first, but the round might be too far gone. Yeah, unfortunately, 10 seconds left is the real issue. I think if they had 40 seconds maybe in the 2 versus 4, there's a chance for another couple of duels, but they just don't have the time to actually clear out the bomb site. So a little bit unfortunate and maybe a little bit reckless as well. If you're going to go for that kind of a play, you can throw the smokes that actually block off Cadian's position. And also, there's 3 people that all took up the Gata, mă, chat, ar trebui să dăm mai încet acum alertele. Le le dădusem eu tare de la un caritabil ceva, nu știu. Nothing to lose here, right? Like just turning up, just doing a good performance, that would be enough. I would just like to see like a kind of end sort of game style here from them. Lots of set pieces, lots of rushes, keep it chaotic, and like at least you'll be buying space. So you're getting bombs down. I think running defaults against Heroic won't be the best approach, if you ask me. I'm willing to be proven wrong, but this slow-paced gameplay, I just don't think it's going to do massive amounts for them, but that's the first gun round done and dusted as we see it go 3-1. Heroic now in the driving seat. They collect an AK-47 for Tesses. Cadian back on the orb after getting a nice hat trick there, but you could see there were gaps in the execution there. Like Cadian wasn't blind, he wasn't smoked off, he just had 3 shots, 3 kills. Wasn't even worth getting that excited about, but maybe that is MHL with the opening frag on the aforementioned Cadian there. Early 5-on-4. Dar momentul ăsta ce meci mai e? O mici, mersi. NaVi. Cum la... Pe ce? Ăsta trebuie să termine la 9 după calculele astea? E best of 3, da. A început la 6 jumate, mă, ce ai? E prima oară să terminăm pe la 6 jumate și 4 ore zici că durează ăsta? Păi dacă sunt 3 hărți, poate să dureze 4 ore, da. Dacă se termină 2-0 ăsta, un meci la clan, nu joacă mai repede, nu aici. Începe la fix. Băgăm un meci la clan dacă se termină în 2 ore. Da, mă, lau. Bravo, bă, băieți, hai, mă, eroi, că sunteți morți.
jucați aici la Arabia acasă. Hai că voi doar în Danemarca. Foarte amuzant, Flavis. Băi, Flavi. Flavi. It's going to be a 4-1 scoreline. All right, well, Anders, at least we've got a game on our hands here. We do have a game. Yeah, this is looking interesting now. I wasn't thinking this would be very close. Mamă, să-i păcazem. Ia vezi, mă, bomba, băi. E bomba de la Nagasaki. We could actually have something quite interesting here. It is going to be the AWP removed in the end, and yeah, that's a big round. There's no denying it. Ia vezi, bă, s-a închis orezul în ei, băi. Which might be required. You never know, like. No one's expecting this sort of emphatic start. They've played a pretty decent game so far. Când am venit prima oară la Falcons, m-am îndrăgostit de o echipă ca povești. Hai Falcoși, echipa noastră, ce o iubim. Doamne, ce frumos ești nebun. Așa să nu știu ce vibe de 9/11. About $3,000 on average per player, Anders. Like a little bit more, but still not a territory to buy into this one. But I see Shush with the MP9. Get some Kevlar as well. Are they going all in? No, I don't think. Bă, Alex, dar ce câte comile au zis că-ți dau? So yeah, it is the full commitment. Cadian's the only one who doesn't spend all of this cash because you're going forward. But this is where you're really opening up that door opportunity here. For Falcons, they win this round, your money's sabotaged once again. That's a massive opening cracks down. Spraying down NPK towards the top of middle, but they're not done just yet. Yabi wants to slice the action as well, but Boros makes very light work of him. A clinical headshot from the AK-47 nullifies their efforts, and we're back to a 4-on-4. Am trage Boras legenda asta. It does. Especially in this sort of round as well, where they've got pistols, MP9s, that opening frag. They just needed to get the hell out of there, overcommitted. And I think Falcons have made a call now saying that it's very likely that Heroic will try. De seara ziceau că care coduri de la Monte? As you said, 4-on-4, it's going to favor the team side. Devoro ziceau, nu Devoro. And they are. Shush right here with the MP9 actually ducks under. It's nu poți fi la omorât ale. Am omorât pe amândoi cu un glonț. It looked like Boris was in a bit of trouble. Still a 3 versus 3. Hey, if I have to kill my teammates to kill them, sometimes it has to be done. You know, as long as you get the trade and it's okay. Da, nu știu ce să nu prea mai au bani. Mai bine ține AWP pe măhălul ăsta, sincer. Depending on the team, it might even feel great at times. Yeah, true. But 2 players are low. NHL and Mamă, Lawrence să will be. fix armele aici, bă, na. Dacă moare Cadian, e bine, dar dacă nu moare Cadian, e gros. They pretty much fully invested into this one, so it'd be disastrous to give this round up. They'd be 5-1 down. See what Body can make of it. It is Canadian. Se uită doi arul. If he can get the fight going a little while longer, they make it a bit of noise here. He's going to peek on out just as the bomb is being planted. Molotov on top, and that's going to slow down the bomb plant. But Nu e rău. Nu mai au nimic de, adică nu e rău. Poate să se ajute cu flash-uri, cu alea. And Stown's moving a little bit closer. He's got some backup in Tessis with just a deagle here. Obviously, no kit in play. That's not the kind of stuff. Bravo, băi, mă, bă. Da. Having a fantastic game right now. He's at the 6-2 himself. A triple kill in this round. Bravo, băieți, excelent. At the end of it, Falcons up to 5. Oh, Cadian. Hai un pic. You hate to see that. He was in the prime position. Ia vezi, bă, cu spatele, băi, cu spatele. Nu ne uităm la meci, băieți. Nu ne uită la mine, ia uite! Uite, fanurile mexicane, bă, fanurile arabești, ia uite! Nu mai superiți, băi! Criminal, băieți, criminal! Criminal ești de bun, criminal. Dacă mai bat un meci, faci super gratis. Now he is the sort of player that can win these rounds. We've seen it time and time again. It's one of the tricks they have up their sleeve. But again, if he goes down and they lose this round, they won't have the orb going forward. Shush will pull one back, and they actually get a double. 3-on-3. Can he recover a rifle? Yeah, but they lost the AWP over at the ticket booth. That was taken Mamă, away știu pe ăștia amândoi. by Body, so it's a really, really good kill. Shush has picked up the AK in the meantime. Boris out hunting, and he's going to find the kill onto Stown. Bravo, băi, mamă, ce le trage copilul ăsta, ești incredibil. Oricum au dat o rotația, că mai bagă la balamuc. Mamă, ce le face Boros ăsta, bă. Bravo, băi, copile.
you know, a little bit of a wash. You can walk away with it, but the round, yeah, I don't think it's worth trying to win it. Dacă mai câștigă ăștia două runde, dau drumul la fumigere. Bă, dar zici că au ceva special pentru fiecare rundă, să morte nu e... E direct... E direct mare scenariu. Mă jur! Nasul să supărarul pana, oricum în punctul ăsta o să aibă bani fiecare rândă și dacă nu salvează au. Știi ce cred eu? Bine, noi și vorbim acum. Eu cred că pe ei se mișcă sau ei fac ceva doar când îi filmează camera. Că în rest mi se pare că nu fac nimic, nu se aude, nu știu ce se întâmplă. Poate nu pornesc ăștia microfoanele, mă, de acolo. Sincer. Sau e doar să pară că ia uite bă ce fac ăștia și după aia gata, hai că am scos camera, stați și voi liniștiți acolo. Nu știu, dar mi se pare că în fiecare rândă au câte ceva. Ba cântă de unul, ba se întorc cu spatele, ba sar, ba dau din mâini. Eu zic că e gândit marketingul ăsta. Acum o să bate din pan și zică Boros, Boros. Bombița. Ia să liniște. Ia. Incredibil. Dacă eu nu știu și nu văd, nu simt jocul ăsta și tot ce se întâmplă. Hai bă, frate, băi. 1 la 1. Some easier kills in this one, but you know, it all counts in the end. Bine mă, hai că vă zic, eu am totul. E galeria mea, mă, eu i-am. So will be a CT timeout. Da. Restul zic Uite, n-am zis eu înainte de meci că o să joace mai bine Falcons decât ca până acum. Păi frate, băi. Vezi că dacă le iau prima dată Falcons și cum e presiunea pe Heroic, că e pe eliminatoriu meciul ăsta, adică... This is unpredicted. No one saw this coming. It was unpredictable, and we'll see whether they can actually continue with this momentum. And for now, their money's actually okay. There's been some close rounds here. They're averaging about $2,000 going to round number 8. Tactical pause for Heroic comes to an end, and they do have that saved AWP. Bear in mind, 4Kadian. NaVi se joacă cu Furia. That aggression towards middle doesn't seem to be working out, and they're going for a NaVi joacă cu Furia. We've got 4 players heading towards the B apartments here. So like I said, I want to see set piece gameplay. Hopefully that's what we're going to bring to the table, because that's how you're going to find the space to get that bomb down and enable players like Boros to clutch out. A little bit of a nade that landed on MBK at the beginning. Tess is jumping back here, going to just throw at one of his own. He's going to tank them up a bit. It's not that much. It does play two players and 1 dink potential though. Yeah, that's true. Boros and Body, they can be tapped down with the M4, so it's actually a very powerful. Ia vezi mă, lol, ia vezi jump. Nu se poate așa. Wow. Information here. Tess is, yeah, he's going to get it. Yeah. Looking to open something up, and they're actually very quick with it. They've left again MBK at the top of mid. We saw this pattern from them earlier. And we'll see if it's going to work out this time. If they can win this round, Heroic are actually in so much trouble. I don't disagree with what you said. There is still a chance that Heroic are going to bounce back quicker than you might think, but not if they lose this round. Then it's going to be a very, very different matter. And MBK no longer a top mid, sneaking into the middle instead. And Tessus, he's aware that they could be up there, but they're just frozen in the hallway. And he's got no more nades. He can't actually slow them down anymore. Going to have to be the rifle instead. And he'll do just that with the opening on longs. MBK should be dropped momentarily as well, but that's a hell of a shot. Tesses with so much pressure applied to him now. Scrambling at the back of the site. I think he goes down after 1. MBK should take him. La 3, voi, runda lor ar trebui să fie. Mamă, vezi că ăsta nu mi se pare doar un început, mi se pare că e antistrat foolish de mâna ce le fac aici. Știu exact ce fac, nu știu. Marfă! The back of the shelves, looking to see if he can find something. It's down instead to take down Body, and there's the boost coming in to play. Here we go. I think MHL was ready for it. Now it's on NBK. One of the most veteran players in the scene, but now in a 1 versus 3 with a bomb down here. He's gonna get the spray on the one, goes back for a bit more. The damage that could have era bomba pusă de el, trebuia să se bată aici, n-avea ce să facă. Maybe he could have made it around, but instead da, era un jucător francez care a ieșit la un meci la Major, tot dintre editere avea numele. Și tot seamănă cu antrenorul de la Falcons. Yeah. Dar care s-a lăsat. Cum se numește? RPK. RPK. Așa mersi. I feel like they're going to run away at the rest of this half, but the fact it was so Da, e RPK Tank. Nu se spunea doar RPK, era RPK Tank. Că omul era tank pe fizic și el a fost mecanic. L-au luat băieții din... Fără mișto, l-au luat băieții direct din... vulcanizare, da, avea un fel de service cu tasul, ceva de genul și lucra acolo și l-au luat de acolo. Să haidem, să o dăm. Fără mișto. L-a grăsus ca tine? Băi, Robert G. Crezi că am făcut fasting, mai slab.
I think back in the day, in the early days, Viața mea o împart alături de Valfons. I think doing it now, first of all, you deny Heroic any kind of momentum from having just one round. You have to cool it down. And also, if there are little small things to fix, you know, no one's getting too hyped up. The adrenaline isn't running away with Falcons. They can keep it cool. They're playing really well right now, so why wouldn't you want that? Yeah, it's a very good point. KD this time exploring options towards middle, but I think we have another B play coming in. With at least Longs who's going to commit, suggesting his teammates will follow, but just seeing if he can get that opening frag and no one's home. There's no one on the side. Bravo, Lau. He actually finds the shot. I think he almost had it in the beginning through the smoke. It was ridiculously close. But even doing that, I mean, job well done so far. He gets the kill deep in the bomb site. Pressure in the middle here. NBK. That's not a fight that he's supposed to be winning. Shush coming in from the other side. Body. He knows there's someone right there in the connector. He's well aware. Shush pushing. Bravo, bă, mehe. Muhălă. Bravo, Flacos. Coming in with a shot. It's just e bine roborul ăsta, aici se sparge. Trying to see if he can crouch into that fight. He had the right idea, but wasn't quick enough on the trigger. SS. But no utility, no kit from the bomb to be planted. His body and MHL to defend here. They can set up the crossfire, an incredibly difficult clutch, but one that is possible. I don't know if there's a kit anywhere. They're in the middle, a couple of them, but how do you get back there? Să vină mă, ăla face scout acolo și are și body flash pregătit, cred. Face scout? Ce agent de jucător? Se uita așa stânga-dreapta, vedea dacă venea în bază și era flash-ul ăla, dacă venea în scări și era bam. Lua informații și era body cu flash-ul și dacă venea de la scări dădea flash peste scări, îl spărgea cu bătaia, dacă venea din bază făcea un strafe și dădea flash peste, îl spărgea cu bătaia. General, în poziție bună mă hâlă acolo să fie asistat. Am făcut 24 la Adrian. 4-4 favors the T side. They then pull the ripcord back in towards the A side and it's continued to trade out. Băi, Andrada, băi. They thought they were gonna make light work of this one. They're being fully tested right now. And once again, the mid aggression Ești prea rea, Andrado. Auzi că să se păstrăm pe băieții din tribună și la Navi, doar le schimbăm foile cu nume. Ți frumos de dați, dar o să aibă tricouri cu Navi, îți dai seama atunci, nu e chiar așa. Sau poate stați băieți, poate... Cine știe? Ideea e că ei și, cum ar veni, și folosesc foarte multă energie la ce fac acolo și n-am seama cât să ducă și ei. Un meci, fiecare, nu știu. Opa, ce ai făcut mă canadian? Bravo, Lau. Bravo. Nu știu ce se întâmplă, dar e perfect. Nu înțeleg nimic, dar e perfect. So what's Body up to right now? He is booking it through T spawn. He's going to be heading towards top of middle right now. Poți să îmi poți pe grup? Duci ce poza pe TV? După ce termină runda asta. A couple of them in this round can't quite connect the dots here. He'll fall back in towards the B bomb side. They've lost track of the situation. Îmi zici când te uiți ca să zic și context. Bine? Da, am văzut. E gata, rândor pe mers. I don't know. El o să fie portar la victorie. Definitely not. Definitely not. But I'm here for it. Frumos, nu? Bă, frate, Frumos, nu? Ce-ți ratat. It does kind of say something though, because again, the French scene were known for sort of the huge breakups, the struggle for power, just constant drama, right? And it felt like NBK at one point just kind of got exiled. Bravo, băi, way outside of the French scene, just doing all kinds of crazy stuff, and here we are. So, if you were to remove the names at the top of the screen, you would assume it's Heroic dishing out this sort of work right now, and it wouldn't be that much of an exciting game. But no, do not adjust your sets. The information on your screens right now is correct. Team Falcons ranked 104th in the world. N-apare CSD, nu știe nimeni, bro, când apare CSD. On their T-side campaign of Mirage. It's their map pick, admittedly. There's still a lot of work to be done. They haven't won yet. But this is unprecedented. I can't imagine a world where this was going to be going down. I was kind of setting myself up for, okay, another quick 2-0. We'll get the good games tomorrow. We'll start kind of rolling into it. But this could be one of the most bitter losses for Heroic. Yeah, because, well, let's talk about it. Because it's always the playoffs they seem to struggle. The semi-finals, famously, that's when they drop off in form. Essentially, every game is a semi-final right now, up until you get to the grand final. So
with this sort of format and the way it's kicked things off, they have got their backs to the wall now. The pressure is mounting, and this is a big deal. This is $1 million tournament. This is where Heroic, according to the bookmakers, Băi, eu zic că e presiune mare pe Heroic în punctul ăsta, sincer. Eu zic că e presiune mare pe ei, to be honest. S-a urcat ăștia pe erou de tot. Da. Ce-a făcut coach-ul, mă, mie? We'll find the AWP at the start of the round, but they'll need a lot more where that came from. I don't disagree. Yeah, that kind of round where suddenly it sparked a little bit of confidence. You know, Katie is the kind of leader that's going to feed off that. He's going to inspire the team once again, but they need the kills. Ăștia ovărieri de la SL nu s-au obosit să pună sticky notes-uri pe ele, păi producția făcută de SL, frate. There was someone on the other side. Molotov to try and displace the Abbey on the other side by the catwalk. Here's a chance. Just surgical work coming out. It's the 5-7 at range, taking down Longston. 3 versus 2 now as NBK gets a bullet to the face. Tess is making this one work. Boris and Body, 2 versus 5. Very hard to see them getting back into this round. Heroic, they should have the discipline to stay the course. Should, being the operative word. You never want to make too many assumptions, do you? Just down on the other side here, Deagle in play, another headshot. Boris is out of it, and Body just alone and surrounded by Danes. That's the round they needed, Henry. You said that could be the spark. The catalyst to get them on their feet here. I think they know it as well. Now they can stabilize. I feel like they know what they're up against. They need to stop playing so cagey. They're not really playing the heroic game right now. Would like to see them. They've explored the options towards top and middle, but that's about it. We haven't seen any really brave flanks or sabotaging the offense at all, but time will tell as we do see success delivered from these Desert Eagles down. Hai băieți, n-are nimic, mai pierde și like. It's a beautiful shot from Katie with that 5-7 towards top and middle. And it got a difficult buy here. Some of these rounds have been very close, so after winning even as many as they did, they are in a very precarious spot, and that's more like it. This is the heroic we know and love. Pushing off towards shore, pushing from connector. Very mobile, in your face, just moving around the map. Difficult to predict where they're going next, and Shush spots a couple there towards the A ramp, and they don't fancy it whatsoever. They're going to bail. Fruity spawn with the bomb, leaving Body in towards that palace position. And in terms of the utility, they still have 2 smokes and Molotovs. I think just a B execution might be on the agenda here. Yeah, and I think one of the horrific things about playing Heroic is how quick they can recover the confidence. You've seen it time and time again. Just one good round, and suddenly everyone just looks so smooth once again. So there's only one player in towards B, that's Tesses. I think he's boosted up on the side right now. A very potent position. You're normally good for 1 kill. It's safe there as well, and could be sabotaging their efforts as they do commit in towards B. It's going to be that execution we spoke of, but they just don't really have the firepower behind it. A single AK-47, pistols and a scout otherwise, and Cadian, he picked up a ton of frags from this position before. This time smoked off and missed shot. A chance for them to breach the bomb zone. Yeah, AK takes over. Flashbang is there for Cadian as well to slow them down. He does get a little bit of a tag on there, but this has slowed down so much. It's started to become a bit of a problem. Body, the only one to reply yet. The scout rings true, 25 seconds, and they're going to set up the smoke. Maybe they could go for the bomb plant, although Yabi is there to shoot them in the back. No bomb being allowed for. I don't think there's any way out for Body. He was triangulated into that bomb site and was never going to survive it. Come on, guys. Come on, Falcons. And without the bomb plant here, it put some pressure again on the Falcons' economy. That was a bit of a force-up in the last round. They're not going to have enough to really make a real effort of it this time. Well, it's already been a very decent half for Falcons. Any further round at this point would be a bonus. If you told Falcons coming into this one they could get 8 rounds in their T-side of Mirage, they'd have bit your hand off. They would have said, yeah, absolutely, we'll take that. So anything further would be welcomed, of course, but not required. As we go into a full eco now. Not really much to speak of, I'm afraid. Glocks across the board, a deagle for Body. Even if they get a kill, I would be impressed at this stage. It's Yabi and Shush in the perfect setup to deal with this. As Body tries to find a 1-bullet headshot if possible. Yeah, anything to do some damage, you might as well. If you have the cash for it. Run boost. Pull. Send him into his death, unfortunately. Yabi's gonna get traded. Am fost lăsați fără cuvinte băieții din tribună. Ce se întâmplă? S-o fi dus Gigi Mustață la toaletă? Hai, stați un pic băieți, mă, și eu să fac un șușu. Nu mai cânta nimic. And we will have a 14th round. We really will, and it's round number 14. No AWP available on the C side here. AKs across the board. Maybe a tactical timeout required just to see if they can pick up at least 1 more. That would be great for them. But yeah, Heroic starting to look a little bit more comfortable here. 3 rounds in a row after suffering. Was it an 8-2 deficit? Yeah, I mean,
there's still a lot to fight Important for. de rezultat. You've got to think, get all the rounds, get 10-5 at this point, just because you know Heroic are always going to be this. Even at 5 rounds, they even still 10-5 wouldn't be safe against Heroic, right? Definitely not. Oh, the spray. Bine, mă, Still Boris. not ready as Boris was all the way up close, and he had no Băiatul care backup deschide there. drumurile. I think there was a flash being thrown from the catwalk, but Boris just not even in position to catch that one, so a little bit awkward. Now they're going to be boosting on the other side, try and see if they can find Boris in there. The timing is good, but they couldn't land the shot. Well, that's information at least 2 players are towards B, so the T side should be utilizing that, but we'll see where they go towards next. They boost up one towards window, that's body. MBK has been playing very well so far, continues that strong form, hell of a shot, looking for a second as well, and he delivers. Nathan is turning up to the stage today, that is really impressive, a 5-on-2. Tu ești Frank Veridoi. Ale. Bravo, Lau, n-are nimic, nu contează cine intră în raza ta, contează să-i omori. Așa, foarte bine. El prost că s-a băgat în țintă. N-are nimic. For the last 20 seconds he's been going through T-spawn, but when all of his teammates are dead on the other side, it will not make a difference at all here. Long's going to be found, and it's all good, but again, there is some backup here. MHL is looking down the catwalk. They're not going to allow any tricky diffusers coming through. So 9 to 5 of Heroic. N-au ce, că să aibă că oricum e ultima rundă și oricum au bani. I'm gobsmacked, Anders. I'm a little bit shocked myself. I'm actually a little bit shocked, but in the best possible way. I mean, this definitely looked like it could be one of the games where it's just the perfect storm, isn't it? The first game we have the crowd in the arena. Everyone's cam nu știu, cu îmbrățișări cu astea, da, nu știu, cam inimos antrenorul ăsta așa un pic. But now it's all coming together when it really matters most. A single elimination format game against the world #1 team, and you're turning up in buckets and spades here. Remarkable scenes. You can see the frustration starting to set in for Heroic. They're still fine. A lot of work has to be done for Falcons. This is great, but bun, să vedem această ultimă rundă a primei jumătăți. Un atac rapid pe site-ul la mare, atenție! Nice shot. I was going to say they've unleashed Boris onto the bomb site. Avem nevoie de centrare, de o grenadă centrată. Foarte bine, măi, frate. Bine, măi, MHL, mă. The battle is not over. It's going to continue. Body burning alive. Mamă, s-a frit de la grătar Body. San și Brani a topit. Bravo, Ribery. Nu înțeleg nimic ce se întâmplă. Exact cum să mă comentezi. Au terminat ăștia runda în 30 de secunde. Duceți-vă la balamă. Hai că... Bă, frate, mie trebuie să-mi jucați mai lent un pic, că sunt un jucător mai nou venit pe... Na, habar n-am pe planșa asta. Nu vii cu runde rapide, că nu e ok. Și nici n-am putut să comentez, nu... N-ai ce să faci cu asemenea gameplay. De vreau mai dați una să mai pot și eu. Dar mai dau seama. 6-9 programul de magazin, da? De la 6 la 9. Bă, ce-mi place, 0609. Frumos. Frumos. Ia vezi? Și setul antrenorului de la Falcons. Asta e piesa lui. Hai, da. Timo. Bă, măcar au nimerit harta acum. I need you, let's go. Piesa bună. M-am întors. Salut, frate. Salut, măi, frate, măi, cum te-ai descurcat? Am vrut și eu să comentez ultima rundă, au terminat-o băieții și au dat un rush și s-a terminat în 20 de secunde. N-are mă nimic. Cine a dat la Falcons? N-au mai avut bani? Falcoși. Nu, au avut bani, dar au încercat să facă, na. O rundă rapidă. Da. Scuze, vă, chat, am mâncat cea mai bună prăjitură din lume și durează vreo 3-4 minute să se facă o cafea. Chiar durează un pic. Eu o să mai stau, cred că un minut și o să vă părăsesc pentru că trebuie să intru la bucătărie. Ia uite pe ăștia. Mamă, hologramele, băi, și bă. Dar o să mă pregătesc în așa fel încât să fiu gata la meciul lui NaVi. De fapt, cred că este chiar acum, așa că hai, ne auzim. Hai, pa, măi, frate, băi. Hai, salut, băi, frate. Să aveți grijă de voi, băi, frate. Hai, fălcoși. Pa. User disconnected from your channel. Cum am plecat mult jumătate de meci, că era, cât era, 7-2-8-2, 5 runde am lipsit.
Dar s-a jucat repede oricum, gen că n-am stat așa de mult. Ce aveți? Și de unde am făcut doar o cafea, durează pe ceas 3 minute să fac o cafea. Ai 4, am lisit 4 minute maxim. Dar s-a jucat repede, cred, sau nu-mi dau seama. Deci am plecat când i-au luat ăștia la Eco. Am lipsit 4 runde, da, era 9-3 se făcuse când am plecat eu, 9-3, da. Și am lipsit ultimele, mă rog, am lipsit 3 runde, să zici, plus încă una care a fost rapidă, na. Îmi pare rău. Băi frate, da, am bucat o prăjitură atât de bună. Ai de capul meu, ai de capul meu. Băi frate, băi, incredibilă prăjitura. S-a jucat ASAP, nu. NaVi începe la oră fixă, nu s-a terminat ASAP. Bă, pana mea, nu știu, mă gândeam sincer, să vedem, cred că aș băga un stack, sincer, înainte de... Nu știu ce să zic. Aș băga un stack. Înainte de clan sau habar n-am. Să vedem când se termină aici, că ideea e că meciul NaVi și cu FURIA începe 100% la 9 fix. Aici e 6, să terminăm pe la 6:30 prima hartă. Și a doua hartă se termină pe la 7:30. Dacă avem o oră jumate liberă, 100% dăm un meci la clan, că e păcat să ne jucăm. Dar dacă durează mai mult de... Dacă se întâmplă ceva, se face derby și cumva, nu știu, se ajunge mai așa, vedem. Vedem ce facem. Mamă, mi-i bărut cu Vitality nici la început, ești lol. A, de fapt, stai că a fost pauză între meciuri și de-alea, da. Dar mă rog, n-avem treabă, că noi suntem pe stream-ul A, nu ne interesează stream-ul B. O, sau? Da. Liquid cu NC pe stream-ul B, NaVi tot pe stream-ul A, n-ai treabă. Da, facem și opening, deci avem timp de toate, de-aia zic, avem timp de toate. Păi cred că dacă se termină ăsta 2-0 cumva, meciul, dăm direct meci la clan, că o să dureze 40 de minute, 50 de minute, și după care, direct opening, jumătate de oră, 40 de minute până începe meciul, cred că așa facem. Yeah, but look at the ADR. MBK's got 111. He's actually dishing out headshot after headshot. He's the one contributing the most right now, the old boy. Stepping up, we saw Crims with a great performance earlier as well. So, yeah, tip my hat to him as we go 9-6, but the job is not done. Not by a long shot here. As we get into a very important pistol, of course, is Heroic, who know they have to deliver. They cannot go out to Team Falcons. It's just not possible. It just should not be happening. So, a couple of smokes there, quite a technical. Are 2 TK-uri la U. Deci avea mai multe fraguri teoretică, dacă nu făcea TK-urile alea. Am vorbit de ce să dea la început live-ului, da. Ok. Take a long time for it to outlive it if they lose this one to Falcons. I definitely agree. A little bit of a setup here with the pistols. They got it wedged in the corner, but they don't realize there's a second player. It's actually a trap Henry. The duelist comes swinging a Longst with a double headshot. Longst. Ce nu zic Lonix? They were lured into it. They thought they had that player just trapped in the corner, but it was all just a little bit of a ruse now. Mare și stage nebun oricum. People dead on the heroic side. Can they bring it back? I think e și stage nebun, și ăsta, na. Quite an impressive setup, and one that works out for them. It's Cadian who's L-au going auzit to pe try Cadian ăsta la B. and breach the B bomb site if possible. NHL very defensive position, and one that will cost him. Nice headshot. Cadian wants to keep it going. He's not afraid. Bravo, băi, body. NBK for a while, but none of them really connecting with the shots. The S-a auzit și bomba. are still making work of it. Now it's a flank coming in. They know at the very least Heroic. They're going to get the bomb plant as well. Bravo, băi, MBK, excelent. Mamă, portarul fragul ăsta. Bravo, băi, MBK, ce le faci, băi, copile, băi, te juște 700 de în counter și ești rege. A, bă, că l-au avea cu 12 dacă stăm să punem și fragurile alea cu TK, nu e așa rău. A avut câteva momente care a avut. Bă, vă zic că l-au amurit de vreo 5 ori, de 2 ori a fost entry și de vreo 3 ori a murit când îi vâna pe ăștia la exit frag, deci a fost chiar rău așa. Se ies de din joc, da. Gata, băiatul meu, ia și joacă-te. Da. Deci, dă-i un meci. Left him in a 3 versus 1. Yeah, we could do nothing with it. And like I said, the buy and the B push is coming in. This might just be a straight up rush. Bine, sincer, eu aș făcut opening și în pauza asta de la meciul ăsta. Dacă vrei să dai după când începe următoarea harta aici meci, dar cum vrei tu. Eu aș vrea să fac opening și acum după harta asta, dar nu știu cum vrei tu, dacă mă bat la mine pe cum și fac 3, dar nu e problemă.
lot of damage back by that bench. Cum dorești. The fire at the moment, it's already hot enough here in Riyadh, so don't want to be adding to it at all. La He 4, does bă. get dropped a little bit low, but he's still alive at the catwalk. And Heroic have been slowed down. Where's that bomb coming from? Good headshot from Yabi. Might just clear the space for it. Still all the work to be done here, but it's a very powerful smoke towards the kitchen window. Just need to try and get that plant down. 4-on-3 currently in favor of Heroic. They're not looking too comfortable right now. Going to be planning for sure. Boros coming in from that position. He's got the silenced M4. He has to be the linchpin of the operation. They've overlooked that position. Yabig is offers himself up for free. Just 2 people left, and one of them with the scout. Look at this angle for Stown. It's almost made for a headshot. He's not going to be able to get it. Body sets it up for a potential retake. He swings a little bit wider. Are tag, are tag. Nu pot să cred, avea tag. Mamă, ce bine era. Avea tag, incredibil. Badly needed that. If they were going to lose that round, it might have been Falcons' opportunity to walk away with this game. Oh, absolutely. It's what happened in the first half as well. They got the 3-0 start. It opened the floodgates, and they were up 8-2. They couldn't allow that happening again. Fortunately, some great shots connecting here from the likes of Stown. Cadian winning out in his final clutch scenario as well. Big M4 spray required, and he delivers on all fronts. We will see a force in response here. Team Falcons will have 3 Deagles, a 5-7, and a Scout. Heroic need to ensure they get this one over the line. Start building momentum of their own. It would shut down Falcons to a full eco and presumably yield 2 rounds here. And that's about as good a start as you could hope for. B-split quickly up towards shore. Completely nailing MBK en route, and that should be round. It's one of those rounds now where you just got to call a save. You save your pistols. Although, if you've been watching Counter-Strike for a long time, seeing NBK with a scout might bring a smile to your face. That's a good point. I actually remember memories of me commentating in 2015 saying NBK is considered not the best sniper, but the best scout user in the world. But it was a very different method. Bă, și care-i treaba? Nu e vorba de frig. Hai să vă explic o chestie acum, lăsăm o parte Caterinca că joacă cu Hanorac sau așa. Ideea în felul următor, la concursuri, toate, 100% toate sunt indoor. Cred, 99%, mă rog. Toate sunt indoor. Fiind indoor, mereu e cam aceeași temperatură. Dacă tu ești obișnuit să te joci de acasă din confortul tău unde e acasă, e mai cald. Nu stai cu aerul condiționat pe 20 de grade. Și ce zic? Lui probabil îi fi frig. Pentru că la arabi, deși e foarte cald afară, e și foarte frig în interior. Adică, cred că, dacă nu mă înșel, nici am auzit exact pe stilul american, unde afară sunt 30 de grade și în interior sunt 16, știi? Adică oamenii sunt nebuni pe frig, știi? N-ar da un pic mai răcoare, îi dau full frig în interior și full cald afară. E tot timpul o chestie de asta, știi? Și cred că de-aia, cred că cumva îi se pare prea răcoare, deși, abar n-am. Așa mă gândesc, abar n-am. Dar de ce trebuie, mă, Alex, mă, să spamezi? Mă rog, ai mai scris o dată, poate de 2 ori exagerez și eu, dar... De ce simți nevoia să jignești persoanele care au mai stat eu pe Teamspeak așa, doar pentru că ți-a plăcut ție de Andu? Adică, dacă ți-a plăcut de Andu, ai zis, bă, frate, uite, era super ok băiatul ăsta care este tot acum, sper să mai intre pe live. Dar de ce trebuie să-i faci aroganți pe alții care erau sau așa? Că n-ai de unde să știi. Băieții pe care îi făceai arogat în trecut să știi că sunt tovarăși tot cu noi, tot. Că toți suntem prieteni. Da, mă rog. Știi cum e bunul simț. Eu cred că e pentru fricțiune? Nu, poate să-și putea să-și amânecă de-aia dacă era pentru fricțiune. Își lua amânecă. Oh, dar vezi că au tras niște bucăți Falcons criminale, sau mă. Yeah, to say the very least, he was blind as a bat in there. As we will see, Stown confirm the round. Just Boros now, say just, but he's got the AK-47. Could probably cause a bit of damage here. Stown waits towards the murder hole. Boros. Peeling off the save just yet. He kind of fancies his chances here, but should be taken out by Tess. E bun oricum de veciul ăsta dat. Adică au mai scos o arme, e ok. Dar era bine rău de tot atunci. Acum cum arăta scorul? 12-6, Falcons CT, era mai chill, dar mă rog, tot e bine. Am că zic că poate să ia Falcons arta asta. Which they've actually gone for the glass cannon at MHL straight away, so that means he'll be operating with just the sniper rifle itself. No grenades, no Kevlar, and we'll see if that actually works out for him. Lovely shot from Boros. Gets himself a couple of frags in the end, but the round was pretty comfortable overall. One round separates these 2 teams now as we get into number 20. I respect this for MHL. I feel like
they need a strong presence, and they can't let Heroic just roll it back. So even buying the AWP armor, I think is a cool choice here. Let's see if it actually does work out for him. Yavi already close up. I don't think they realized, but they're still able to win the fight. They had a double setup on the other side, so they're going to be good for that one. Ideea e că a lot of damage onto NBK. I take it back. He ate that grenade and ideea e că asta cu anoracul, tu când ți-e frig, ți-e frig la palme cumva, la mâini, nu știu cum să explic, nu ți-e frig la... Nu știu cum să explic, nu ți-e frig la antebraț sau așa, adică... Nu știu, nu cred că, repet, cred că e de căl... Adică nu știu. Holding that smoke in towards B, just trying to buy time for his teammates in MHL. Remember, glass cannon. If he gets touched by a bullet, the aim punch will be a disaster for him. But this looks perfect if he can get away with it as well. Great work. 5 versus 1 now. Bună rundă, bravo băi băieți, băi, bună rundă. Te pup, grațele, primul super chat, să rămână mult de tot. Mamă, vedeți că acum chiar am crezut că e doar la un băiat, apare random, dar chiar când dă cineva prima dată un super chat pe un canal, deci am avut 2 băieți care pentru prima dată de când au ei conturi pe YouTube au decis să doneze pe un live și live-ul ăla am fost eu. Să rămână! Mersi frumos! Te pup, grasule. Mersi, mersi, fain. Uite, apare acolo confeti cu de-alea pe chat. Very interesting. Nice. Oh. Bravo, băi. Bravo, băi. Hai că ăla-i lor, că n-are situații. Aruncați-le în aer. Trece utilitățile spre. Bravo, băi. Mamă, ce bine se apără Falcons. Mamă, mondial joacă harta asta. Băi, s-ar putea să fie, bă, Falcons surpriza turneului, băi, frate, băi. Oricum, la cum arată, se joacă 3 hărți aici, legere. Te pup, Ianis, dar asta nu afectează cu nimic meciul NaVi, pentru că, cum mi se pare că se joacă tot on time. Ce mă, ce s-a întâmplat? Ce, cum adică, de unde s-a ajuns la concluzia că 3 ore nu mai sunt bani? Ce s-a întâmplat? S-a luat cineva de băiatul ăla ca donat sau ce? De ce nu 2-0 Falcons? Nu știu cum joacă eu. Păi, Pirați aici îmi place, la cum arată și pe Tero și pe Canter. Uite-l și pe Ștef, primul super cel la fel, 10 ron, tăpup, să rămână. Ștef, cred că a și păcălit un membru și a zis că Iulius, la tine tu ai mai donat, frate, n-apare primul super chat. Știi cum e. Te pup, rege, te pup, Andy, să rămână, mersi. Uite, mă, că e primul super chat al lui. Mamă, incredibil, bă, chiar arată lol. E nou asta, jur, chiar e nou. Cred că e de 2-3 zile maxim sau o săptămână. Nu știu, abar n-am. Bă, băieți, să rămână mult de tot de susținere. Bă, ca idee, toate donațiile și membrii și așa, în mare parte, în proporție de 100%, uneori chiar nu-mi rămâne nimic. Altori mai pune de la mine. Dar long term așa, totul se întoarce cumva la voi. Adică premium clan, giveaway-uri și tot felul de chestii. Te pup, Mihai Scânteie, 2 hărți în 3-2-0 pentru la o, Doamne ajută să fie așa. Te pup, bravo, mersi frumos. Nu merge linkul de membru? Merge, bro, dar trebuie să intri de pe browser. Dacă ai iOS, trebuie să intri de pe... Trebuie să intri de pe browser. Fii atent ce faci. Intri pe youtube.com pe browser și după selectezi desktop mode acolo. Android îți apare direct join. Here we go. What can Heroic make of it? Presumably nothing. Setting a body for the big spray down. Making light work of it. Looking for the ace. MHL will deny. Pare când donezi prima dată doar pe live-ul meu e? Te pup, fenomenal. Doar la mine apare așa, te pup, te oți. Încă 5 luni și pleacă moderatorul, da. Ia să vedem dacă apare și la mine. Bă, Andrei, ori mai donat la mine, ori mai donat la alții, dar nu știu, mă. Uite, Iulian, prima dată, 3 ron. Let's go. Haide, măi, Flacons, măi, 13-9, let's go. They've got their backs to the wall at the moment. There's not a lot of spaces right now for Heroic to escape into. Dacă câștigă la o să avem 2 românilor, da. Le pup Șerbane, 3 luni să rămână. E de când s-a băgat super chat-ul? Nu. N-a fost niciodată așa, e prima oară când apare așa. Niciodată n-apăreau cu baloane de-alea când dona cineva. Vă zic 100% ce aveți, zice, în 2017, nici nu cred că era super chat atunci. 1000 XP schema de la Jack să primească donații? Nu neapărat, bro. Nu neapărat, pentru că lumea dacă ar dona pe linkul din descriere, gen, ar fi mult mai bine pentru mine. Bine, nu cred că am linkul din descriere, că l-am șters. Sincer. Te pup, Andrei, te pup.
Uite, pot chiar să-l punem cu ocazia asta. Acolo îmi intră mie toți banii, aici îmi intră jumate cu YouTube-ul, dar știi cum e. O mică problemă tehnică. There's no problem in that front. Katie looked riled up though. What happened? I'm gonna go have a look. Well, we'll see. They are readying up once again. I want Katie riled up, but obviously not because of anything to do with the game, but more to do with the. Eu nu înțeleg băieții care au donat astăzi, au intrat pe alte live-uri să ia link-urile de donații, că au mai fost donații până acum, ești de bun? Ce se întâmplă, doamne? Puls cu 10 ron, tăpup. Salut, Jaxi, Sconx. Nu sunt eu Sconxul și Andu n-a fost Sconxul. O lună și pleacă moderator, dar nu sunt sigur că vreau asta. Sunt mutați lumea activ și merită mai mult. Ia mă și ei de acum anticipat pe încredere. Nu trebuie să faci nimic ca moderator, nu ți-l scot dacă nu ești activ sau ceva, dar să ai protecție că ai 2 ani de membru, e cumpărat, nu e păcălit. Hai, să te pup, Teo. Nu trebuie să fii prima dată. Măi frate, știi cum e asta cu prima dată? Știi cum e asta cu prima dată? Știi cum e? Te pup, Vlad, Andrei, uite, vezi, la Andrei chiar e prima dată. Te pup la unul la tine, noi. Ai mai dat odată. Vă arăt după meci traseu, mă, chat. E de câteva luni, se aplică la persoanele care au donat până acum pe live-ul tău? Ah, ok. He's had a boatload of kills so far, but surely nothing can be done here as he goes down to 55 points of health. They know where he is. The bomb will be planted. It will be double digits. And heroic, that is much more like it. That's the sort of rounds we were expecting time and time again in this particular matchup, but they've just been absent in the second half especially, but they will. Ați văzut cum s-a uitat un pic, sus și acolo, a dat tab să vadă câți au rămas în viață în rundele alea ca să vadă dacă au bani sau nu? Da, ne uităm și la grupa Romnii după meci, da. Adică la pauză între hărți. Cum e aia cu prima dată? Când donezi prima dată pe super chat pe un live. He was screaming at his monitor Tessus when he got that last kill. He was so hyped up. I think they're really trying to get that fire going on the heroic side, which it's something they're so well known for. So I don't really blame them. Băi, a fost haos, mă, și ei de la Antol. Plus că nu prea aveam net în mijlocul festivalului acolo. Asta a fost problema. Eu am pus, ai văzut de unde puneam eu poze și filmam. Am stat în același loc mereu, dar... Bun. Still at 4-on-4, bomb down in T-spawn, down. Bun mid round. Gain access towards connector. But you may test this as well. Bomb still down in spawn, but Game on până acum. Canadian will go recover. Yeah, it's going to be able to make that long run back. Pick up another smoke along the way. Nice opening. NBK getting bested a couple of times in the last hit for a few rounds here. Boros, yeah, he'll be able to spray that down, no problem. Second kill of the round for him, and testing his luck a bit, hoping to find someone inside of the smoke. I appreciate it. 3 versus 3 in about 40 seconds left, and Yabi, like I said, he's a little bit low on the scoreboard, hasn't really contributed too much. Pup Tiberi, mersi frumos de 25 de rând, să rămână. Bă, lasă-mă să fie bine pentru la Unix, pentru mine e bine deja, sunt sărătos. Mai bine decât mi-aș putut imagina vreodată, îți mulțumesc frumos. Să rămână. Am văzut experiența, vi merită? N-am stat la coadă la baie și la băuturi. Asta a fost super nice. Și faptul că am intrat la fel și nici la coada de acces. Adică n-a fost coada nici la acces. Deci am scăpat din start de 3 cozi. Singurele cozi la care am stat au fost la mâncare. Deci și aveai acolo, aveai opțiunea să mănânci și la VIP. Aveai o chestie, mâncai niște cartofi cu brânză peste, criminal rău de tot. Și un burger și chestia, adică din punctul meu de vedere a fost doar. Bine, până la urmă v-am povestit că aveam cazare gratis, mi-am cumpărat cazare. Am stat o noapte undeva, ne-am schimbat, deci n-a fost prea mare economia până la urmă, dar chiar a fost nice, ne simți bine. Ochelarii, bă, da, chiar. 5 ore de live ar merge niște ochelari. You know, they're having to really struggle finding their way back into this game. 11-13. Again, it was just a 4-round gap, and now we're down de la scena mică până la main, am făcut jumătate de ori. Ne-am încercat să mergem la scena aia la unde se cânta acolo la Alchemy sau ceva, dar nu puteam, stăteam pe marginea la stadion și ascultam, că n-aveai cum să ajungi acolo. N-aveai cum, și ascultam acolo, că se auzea cumva să ia să ne puși. Bravo, Here we go then, an opening advantage here for the Falcons. Body needs to be careful, there's a sound cue, and Cadian will remove him from the equation.
to an even kill. Snipe on the CT side. Te pup, Tony Montana, mersi de membru, bine ai venit. Te aștept și pe Discord acolo, pe grupul de membru. Makes an absolute meal of it though, Anders. I think he gets a follow-up kill. Yeah, so it's okay, recovered, but still, that was not comfortable. Not at all. That made me very worried. MHL still there. They should have known, so I don't think Stown needed to do that. A little bit questionable. Nonk's not able to get the spray down there, but there was an opportunity, and if he had that shot, Au revenit ăștia în meci acum. That was the point I was about to make. If he gets that kill, I actually think they win the round. Te pup, mai să rămână, mersi Not frumos. meant to be. MHL with two Imaginează-ți dacă nu murea careva trebuie merge cu cine de conta. Ah, dacă murea cineva cine de conta. Bă, eu am stat în partea aia cum era scena în dreapta, știi? Eu am stat ok acolo, adică nu mi s-a părut aglomerat. Chiar a fost ok. Te pup, Florin, mersi frumos de... Bă, ce mi-a donat mă Florin acolo, bă, ce-a răsău de aia, ce înseamnă? Iar mi-a trimis de aia argentineni pesos. Just trying to stay alive here, fend them off. He knows they're coming, should be able to get this kill, yeah. Certainly well within his wheelhouse, and that's not going to slow down the efforts here from Shush, who's coming in from Palace. Well worth it. Hunting him down. Third kill of the round for Shush. 13 bani, mersi! Să trăiască nașul mare! Să trăiască nașul mare! I-ai dat tu banul, Florin? 13 bani! Să trăiască! Mai râdeți voi, frate! Auzi că ce râde și el, bă, ce râde gogoșeară! Ce râde gogoșeară! Mulțumesc, iubire, de 20 de gifted! Ai un pic un spam acolo puternic în chat dacă vreți să luați gifted! Nu vin coace să te pup? No one thought they could do anything this series. Let's just be honest here. Let's be real. Sure, it's quite romantic that the organization and Boros representing this region, but still, like, no one's expecting them to take down Heroic. The fact they've made them this uncomfortable, it's been super exciting, and they've showcased some of the talent they have within the roster as well. MBK still got it. Bodies fragging hard as well. And Boros continues to be an absolute star of the game. We'll see whether they can do anything with the pistols here. Great grenade. The aforementioned Boros will have to retreat. So this is donația de la Florin. 0,03 eurocenți. Bine rău, Florine. Nu ai ascultat de hateri. N-ai ascultat de hater, Florine. Pesos cu pesos argentinian. Și-mi cumpăr o franzelă. 13, băi. Yes. Unfortunately for MBK, he got completely flashed on that corner before he could even really take the fight. Boros going to be walking right into the shot. Yabi started to get warmed up, which is terrible news for Falcons. A little bit easier to play when he was on the back burner, so to speak. Păi nu, taxele se aplică la sumă. Taxele, jumătate, practic, din 13 bani, cred că am luat eu 6, cred că am luat eu 7 bani și a luat YouTube 6, sincer. Cred că îmi dă mie 7 bani și... Dar nu contează, e vorba de intenție, dar oricum mi s-a părut amuzantă suma. 13 bani, 5 bani, 10 bani, pe 25 de bani. Important e gestul, ești în bun ce ai. Te pup, Florine. Florine e shake-ul ăla, mă, de încurajează pe băieți acolo, de face de șeful de galerie, ele. Mamă, ce timing, dacă te dau heurile o secundă mai târziu, murea, ești nebun. MHL, decent game so far, has vision from the window position. Te pup, Gas, mersi de membru, bine ai venit. Deștept și pe Dischi. Dropping them in spawn, you can go for an initial gambit, then go collect all the flashbangs that are waiting for you. It's very meta, something they were trailblazers with, to be honest with you. And now everyone equipped once again. Body. Twitchy gameplay there. He knows it's a common battle between himself and Shush. Not much ground taken so far from Heroic. Just trying to bait out those grenades. And there's not many left on the CT side here. One more dispatched towards the top of middle. Doesn't quite connect. Just under a minute. No kits as well, just to note that. Yeah, that's probably really important to mention right now. If Heroic get the bomb plant, then the pressure will be on. Mă, uite că ăștia au 5 molotove, bă. 45 seconds left. They have enough for a massive execute onto any one of these sites if they really want to. Mamă, 5 molotove, incredibil. I think they're sending in one player like they usually do to try and see what kind of carnage he can cause.
Bravo, Voivodin. Pre-fire there. A lot of carnage as it turns out. Yeah, being able to get the kill, but won't be able to pick up long still. They're going to be trying to see if they can spearhead their way through the connector now. They know that there's a player on the bomb side. Tessus will open it up, but Bun, bravo. He's going to take the kill, and Cadian's gone down in the meantime. There's nothing that's down. The bomb is too far away. Even getting the kill, there's only 12 seconds here. He can't make the bomb side. Era bine să nu moară Boros aici. Te pop, Florine! Nu mai suferiți la Florin acum! Nu mai suferiți la Florin acum, băi! 13 lei! Mersi frumos, Alexandru Muscă, de 5 gifted-uri, să rămână mult de tot! One ran away from map points on their pick. They'll take the timeout. This huge lead they garnered in the first half is. Mă, leu 30, n-are cum că e pe galben. Pe galben înseamnă mai mult un pic. On their T-side campaign of Mirage Anders. Mi-a dat un leu 30. 13 lei, mi-a dat un leu 30. Păi da, un leu 30 cu 13 bani, nu mai suferiți, ești nebun că mai suferiți. Mi-au o bucată mică de brânză și o roșie de aia mică rău de tot. Voi aveți o bucată mică de brânză și o roșie mică rău de tot? Nu. They're giving this their everything. They've been researching this, how they can exploit the offensive defense of Heroic. This is their Super Bowl, right? This is their one chance to prove they can keep up. Heroic, I don't think would have had the same mentality. They're thinking, right, we've got Falcons first, we'll kind of proceed into the tournament. So, yeah, this is absolutely everything for Falcons. This might be the only map they pick up in the series, but taking a map against asta e runda importantă aici, nebun. Dacă iau pe asta, e bine. Oricum simt overtime-ul, nu știu de ce. Simt overtime-ul așa scurt. Degeaba ziceți Lau că n-are hartă bună, dar nici ea bine e departe. Lau are și 2 fraguri minus, că a făcut 2 TK-uri gen. 11 cu 18, nu e mare diferență. And you have to assume that Heroic will take a big step. So what you're saying is, this round decides the map. I think that's not a false statement at this current point in time. I think you might be onto something. Încă mai este home la alertă, da, păi pana mea. Mamă, uite singaporezi. Ce mi-a dat mă Vlad acolo, băi, chat, băi? Siabi, who's been sent in solo a couple of times, they've conditioned the thing as just one player, but now the whole cavalry's with him. Yeah, the FAMAS out here. He has to get a bit closer, and he walks right into it. It's just NBK holding the line. The bomb is coming in behind here. 50 seconds and a good Molotov to put some real pressure, but actually, hold that. They've run the bomb back. I can't believe it. What a risk to take. I know that Shush is clearing this part out, but he hasn't cleared it fully yet. This is not a done deal for Heroic. Stound's going to be going down. Tessus with a big opening, and Boris at the back of the site. And again, he's a monster. He's already got the first kill, and he could have had that one, but Tessus lands the headshot with the AK, and now it's somehow a 2 versus 2 Heroic. Big risk to run back, but it seems to have worked out. They missed the hop there as well, and the bomb's being planted. Some of the risks being taken right now are making me cringe inside, but I still absolutely love the gameplay we're witnessing at this point. 2-on-2. MBK and MHL need to decide if they're going for this one. They're so far removed from the situation. There's so many angles to cover, but they pulled it off. They are fed. Map point. They don't even have to get close to the bomb. Let's go, Flacos! And they have found ce rundă se câștigă, doamne, aici? The bomb is planted, but the money is going to be low. Unbelievable scenes. I thought Boris was going to make the difference at the back of the site, but it was the retake that did it. Heroic pushing forward, looking to take the fights, not trying to hide. Băi, frate, băi, ce runde se câștigă mai aici, mă? Da, dar 2 viațe e greu acum, dar următoare au plantat ăștia. What a shock and what a surprise. Ce Adobe. Even as we said, this is Falcon's map pick and Nuke is the second one picked by Heroic. Mamă, ce rundă importantă, bă, pierdeau aici Falcons, erau sal. Tess is on 22 kills, but they need to win the next 2, Henry. They have to force this into overtime. Yeah, that's the only option at this stage now. Team Falcons will reposition. MHL over towards the B bomb side this time. That's a vulnerability for them, so an adjustment to their defense. But it's the A side is where Heroic will finish up here. Eu uite-l pe ăla ce utilități care să moară Jana. Oh. Yeah, ran out of bullets. Unfortunately, Boris is going to be going down next, and those were the only 2 defenders at the bomb side to begin with. Now the rotation's coming through the middle. Good fight to be won. And the retake, Henry, it might be right back on.
3 versus 3. Shush up close here, but MHL's on the other side, and he's not really missed many shots. I think he's low-key had one of the better performances of the server so far. Ready to try and see if he can fight Shush. Cadian gets a kill and a missed shot finally. Just as I say it, I might have cursed him. It's locked on his own 1 versus 3, and Heroic a step closer to overtime. And I think they might have done enough there. 1 round to go. Money pretty broken, of course. Cum v-am zis, mă, la 14-13 că e overtime, bă, cum am simțit-o eu, bă, pe asta, bă, frate, bă. Reset everything at that stage to remain on the T side, but you never know. There's still an M4 in the hands of Body right now. Boris will have the FAMAS. I want to give the M4 to the big man himself, but Body's having a hell of a game, so not too mad about it. We'll see what they can make of it. It'll have to be a chaotic round once again. We've had plenty of those so far, and it's mid-aggression coming in with the CT. It's down to deal with it. He gets the double spray down. Shushed with the triple. Looks like we're going to overtime, but Boris is turning up here. An emphatic Mamă, și el are 10 viață. 2 versus 1, MHL. 15 HP. He wouldn't be. Surely, he's done for. Almost like the Deagle would have been a better choice than the FAMAS here. You can't really stand a long-range spray of this. You just need the headshots. They brought the entire army of Falcons into the middle, and it's almost given them the round. But mamă, uite-l pe ăla, s-a dus în A, bă. sneaking through the middle, and Shush bringing the bomb to the A bomb site. Yabi's maybe giving a little bit away here, making some noise, and surely MHL's going to be able to hear that. So he knows where one of the players is, and when the bomb goes down, he's going to probably know where the second player is. Is that going to be enough to really help him? Long rotation back through T-spawn. Mai bine ia armă și ține, mă, sincer. Nu știu dacă merită să încerci cu 1 viață rândul ăsta. Joacă azi NaVi, da, la 9. La 9 fix începe meci. Nu începe mai devreme de 9. Gen, poate să fie delay mai așa, dar mai devreme nu începe niciodată. Yeah, just going through the formalities here. Has to give it a go. Scuzați-mă. You're dead on. There's not really much he can do with this. Scuzați-mă. Aveam impresia că e 15-13 și că au rămas fără bani. Scuze, eram, mă gândeam că e 15-13 și au rămas fără bani, dar se întâmplase deja asta. Scuze, doar sunt doar o gură mică de babă care prezice el un overtime așa la 14-13 scurt. Da, asta este. To be fair, we haven't really seen that from Falcons. They've played a pretty traditional game here. They've occasionally moved MHL around and left MBK to his own devices in towards B. And speaking of which, that's where we're heading once again. All 5 players on this side of the map trying to take down the likes of MBK, but this time I believe it's him alone. He has no backup. And a MAC-10 to open things up. Big problem, isn't it? They absolutely blew it wide open. Tesses, that's plenty enough. The bomb is going to be planted on the other side. Longs, he wants to push through. He wants to be the hero. He's got no backup. There's no one throwing any grenades for him. He's just pushed in front of the smoke. If anyone was holding it, he would have been dead already. This is so risky. A sinking feeling for Falcons right now, as they realize they might have had the chance and they might have given it up again. Heroic surely going to be fired up here. A good kill for Longs. He's going to try and smoke off the bomb and put some pressure on, but there's so much work to be done. A second kill. Can't get the third. It's down in the corner. Quickly taken down. 2 versus 2. And that bomb is so far ticked already. It was a fairly quick bomb plant. Cadian, he's already hiding inside, preemptively stabbing him. He's going to get him right in front of the home crowd, Henry. And Boris is no more. He saw that coming. What a cheeky play for Cadian. Wow. That's just pure deathmatch on the B bomb side there. It wasn't clear which way it was going, back and forth. Every single kill with a Heroic coming out on top. The smoke on top of the bomb, a chance to fully defuse there by Cadian. He's seen that trick before, ready with the knife there. A no-scope could have come through, I suppose, but still, it will be 1-0. As Heroic take the lead here on Mirage for the first time in a very long time indeed. 1-0. And now Falcons on the back foot. So they're going for an aggressive A main push. Boros leading that charge. 27 kills to his name, a fantastic performance. It's MHL. Position this time once again towards B, and they keep choosing that area as their point of attack, but a lot of information garnered here. Problem is, if they commit towards the other side of the map, he's so far removed, and they need to get their skates on here as Heroic is starting to dissect the mid-area and head up towards short. His MBK has got a lot of work to do and finds nothing. And now the flank might be coming way too late. This is such an unfortunate timing here. Nu cred de ce fac ăștia. But in the meantime, yeah, Heroic, they've gone back through the underpass, so they're going to find an empty bomb site. This is one of the few times where normally when you go for this kind of flank and you're in T-spawn, you should get something. He can't see him. His eyes aren't registering. He is bro. He needs
He's just not realizing his brain isn't adjusting to it at all, Henry. This is a disaster. Body, he gets the shot in the meantime. They did get the kill anyway. Maybe it's all worked out for good. Tessus and Yabi now, 2 versus 3. And what a headshot here. Tess is still fighting it. I'll take it every day. I'll take it every day. Tot a fost calculat, a lăsat intenționat, stați liniștiți. Să nu vă mai uit vreodată dacă nu vă pun unul pe ecran că vă agitați aici ca femei. Doamne, Jackie, nu l-ai văzut pe ăla, nu l-ai văzut pe ăla. In the demo review, he'd be kicking himself. God. But still, they win the round, as we always say, and there's no harm, no foul. As we get into the final round of the first half of overtime. Să nu vă mai aud vreodată, băi. Still found a kill. It's absolutely fine. Tu ai 3 stele, n-ai. În comparație asta. So who will be taking the lead here to close out the first half of overtime? The first map, single elimination tournament, everything to play for. Aggressive from Longs, who's starting to show some form here. Confirms that no one's in towards the top of middle. Le popolo, mulțumesc de membru, bine revenit. Oh, membru la 30 de lei. Ne permite. Smokes towards spawn jungle and the steps. Batat. Molotovs towards the shadow position. Firebox. All in. Get that bomb planted. Clutch out. Am o rundă asta Falcons. Mamă, 3A și cu Lao care ține lărcul. They don't have any reason to get rid of any of these 3 players, and one of them is Boris with an AK. So do you really want to test this A bomb site defense? Bun. MHL good with the early shot to take down Tess's Boris. Not quite getting burned, and actually the Orb is just doing all the work at the moment. Trishan's down, finally getting back into it, doing a bit of damage in return. Body sneaky at the edge of the smoke. You like to see it. Stown and Katie left here for the flash setup. Stown with the double, he wants to keep it going. It's now a 1 versus 1. It's Cadian direct. Bă, ești nebun. Te pup, Soloma, bine ai revenit. Mamă, e direct pe ăsta, lol. After half time here, plenty of time to work with. Cadian, AWP, MBK with the M4, a nade and a flashbang to assist him. Pretty far removed, but Cadian will be looking down the barrel of this connector momentarily. MBK needs to be very careful. Exposing himself for now, and where's he going? Tucks himself in on the A bomb site. He couldn't be further away from the action here, but Cadian, he knows MBK is the B player, so you don't have the information as to where he is. Is he on this side of the map? Time will tell. It's going to be heartbreaking for NBK when he hears the bomb going down. It's a sick position for NBK to be in if Cadian was playing a double fake and actually coming back to the A bomb side, but he followed through. He just went straight for B. And now Cadian has every advantage. How do you get here? How do you check everything? Cadian already setting up for it, and NBK has to walk, he has to crouch through this one. He sees him, now maybe there is a way. He's got a couple of nades. There's one of them. Up close, he tries to make the jump through, but Cadian is good for it. And they win 2 out of 3 rounds in their opening half of overtime here. And that puts Falcons in a deep amount of trouble. They're really starting to lose this map. Wow, what a round that was though. It had absolutely everything. Once again, right down to the wire. Another 1 versus 1. The mind games. This was a beautiful play though. Stown with that flashbang from Cadian as well. That saves it. That round was done. It looked like they were out of it, but Stown with the play from hell. And it finds them a 2 versus 1 lead. It's going to be MHL though. The opening kill has been very good for those, hasn't he? Time and time again. Și-a făcut treaba măhâlă ăsta mondial până acum, jur. This time it's Cadian that's dropped. Mondial. He's been the surprise of the series so far for me, because I really had my eyes on Boris and maybe to some extent on Body as well. I think he was one of those players in the French scene that maybe got overlooked a little bit. You know, he was on his way to the top, but I still think he had a really solid ground game. But MHL has come out of nowhere for me in this series, so I'm excited for that. 17-16. Heroic need to get to 19, and so do Falcons, but they're a little bit further away. Well, for now, though, they have the man advantage, taking down Captain Cadian. AWP in the hands of Stown. See what he can make of it. Boris lead the charge here, and hits down top of middle. Nails that shot, and now it's going to funnel them into the commitment towards the A-bomb side. It will be Shush defending valiantly here. Looks like they might have done enough. Hunting for map points here. MHL pulls one back, 2-on-2. 45 seconds remaining as the Molotovs deploy towards the bomb site. Speaking of that, it's going to be the C4, the A-ramp for now. And they can fall back. They don't have to fully commit to this one. So they'll go for the reset, but there's not a massive amount of time, 30 seconds. And we've got Yabi, who can get himself in a prime position. Lovely movement as well, doesn't waste any time. He's seen it coming. This is a 500 IQ move. Yeah, it really is. There's no way you're going to be checking this corner, surely, if you're coming through on the other side. It's a great shot, but wait a minute.
wait a minute, that kill did it. Now it's the game is up, but he still has to be very, very careful. Ce bine a venit, Doamne, ce-a făcut mă hâlă ăsta, regele. Doamne, ce le-a făcut mă hâlă ăsta, incredibil. Like you said, it was the perfect read. Wow. The only way it falls apart with what 12 seconds remaining is if somehow MHL drops down from Palace, gets the kill from this player here. Ce le faci mă hâlă, Which he has bă? no business doing whatsoever. Tesses gets removed, and then he has to move. You're just assuming it's going to be the A-side attack. If he stays in B, he wins the round, but of course he has no idea. And we're all tied up once again, 17-17. Who will post map point first? We'll find out right here. Cadian, perfect position to do so. Body didn't realize there'd be a gap in the smoke. Very well done. They're going to be looking Mamă, alea vechi. Alea vechi, a stins cu gap. Because that was a round you were going to win. If Yabi stays there, it's a done deal, but they had no way of knowing. Boris walks into the shot, launched. No business winning that one, but he did. And it brings it into a 2 versus 4. It's a very, very hard round to win here. And if Heroic end up picking it up, they're going to be a match, or not a match, but a map point with a chance, one chance to win it in the overtime here. Boris slowed down at 29 kills, knocking at the door of 30. But MHL's catching up to him. He's got 28. One kill in the last round, really making a big difference here. What a game it's been, Anders. Nothing like what I was expecting. I don't think anyone in the Counter-Strike community would have predicted these sort of fireworks here on Mirage. 4-on-2 now. MHL's been a hell of a performance so far, but it would take something ungodly at this point to pull this one off. Nu l-aude la omul aici. Nu se aude, nu se aude, n-avea ce să audă aici. There it is. Ooh, maybe not quite yet. The map point should be confirmed here. 30 seconds, bomb down in a very precarious spot. MHL down to 46 points of health, and you can see they don't want to give him any more opportunities, any more shots, just fall back and rot out the clock. Yeah, I think it's very smart. It's the kind of discipline you'd like to see. Even if they do find him, it's so low chance that he wins it, but obviously if they run away like this, he's just going to run out of time. Eventually, Cadian from across the map will take him down. 3rd kill of the round for Cadian. He's starting to get warmed up. He's starting to feel a little bit more excited about the whole situation. 18-17. Last round of overtime. If Falcons can get it, he'll go to double overtime, and the battle will continue. It's possible. They've had some very impressive rounds here. Dacă nu pierdeau la Eco, bă, vai de leu, ce meci bun era dacă nu pierdeau la Eco. E că băteau la 7 rând dacă nu pierdeau la Eco. Iron de asta. And what's the approach here? Falcons, last chance saloon. Looking for the reset themselves this time after being up 8-2 on their T-side campaign. We know they can play this side of the map, but it's Cadian with a prime position here, top and middle. MHL patiently waiting for him. Bit of a standoff here. He can keep this up. He's got backup. Asta e unghiul lui acolo. There's no pressure being put De meciul by trecut. Falcons, so for the minute Cadian Nu prea e bun unghiul ăsta dacă nu dau flash. So that's the one thing you got to be worried about here. If they throw a flash over the scope, there's one. Cadian can't see it. He misses the chance, and MHL will take him down. Lol, uite ce face ăsta, na. Îi dă și lui Hei la un under. Na, uite de meci de ăsta din... Up against it now in the 5-on-4. Would love to close it out now. And what's the final commitment going to be? 3 players towards shore. You'd assume a B-side attack here. Smokes down towards Connector, and it's Tesses lying in wait with the AK-47. AK-47 ready to strike. And MHL hasn't really missed a shot so far. Stound's in a lot of trouble. Yeah, he is. Look at the grenades. He threw 5 Molotovs at him. It's crazy. He couldn't get out. Longs is going to be going down, but it is really just Tessis at the back of the side here, and he's going to be found. MHL with 31 kills. He's doing all the work. Shush trying to see if he can win the round back at Yabi in the middle. The bomb is going to be planted at the end. I think there's anything Yabi could do about it. It looks and it feels like double overtime, Henry. Yabi just completely sandwiched into this position. Goes for it, spins around. It's the right read, but he could not get the job done, and Falcons will live to fight on. Yes, they will. It's all reset once again. Falcons will remain on the T side. Heroic, they thought they'd done the job there. Felt like it was enough, but the opening. Mamă, ce iau căralul ăsta aici, săracul. Hai de capul ăla. Azi ce l-au cărat acolo. Bă, ce vezi frumos. Bravo, băi, Flacons, băieții, haide. Could open things up this time, trying to
find that first pick if possible. MHL is on the other side. No smoke towards window just yet, but MBK commits. A lot of utility around him and a desperate spray as he falls down the window. Opening kill this time for TSS, and he recovers the AK-47 as well. Era greu. Desperate, the key word, I think. Era greu să coboare, man. He knew he was done for, hoping a stray bullet might connect while he descends. But here we go, Boris with 30 frags so far. 3v, care intră repede acum. Focus on the B bomb site here from Heroic. They're gonna have to push this surely. A lot of resources on this side of the map. And indeed, they will start to push through. Gathering information. Yeah, they're gonna realize Tessus is actually really far in, so he's already should be knowing that something is up. Good little kill onto Boros. They find him. Stown's the one that got the kill, but obviously really close with Shush listening in and realizing he was on the other side of the smoke. This is starting to look a little bit difficult for Falcons to bring through. Good shot, but Yabi's there on the return, and now the bomb has been dropped in the ladder room. So 2 versus 3, 40 seconds, and they're really far apart here, the last 2 Falcons players. What do they do? Yeah, time is of the essence. They have no utility. 3 kills to find. MHL, though, doesn't miss many so quick. This time Yabi pips him to the post, and we'll see Cadian ducking and weaving, trying to buy any vital seconds he can to delay long, so there will be the first round of double overtime here going in favor of Heroic. But these rounds are coming right down to the wire. There hasn't been many convincing rounds, especially in overtime. It seems so chaotic. Pandemonium seems to ensue as soon as the commitment to a bomb site is established. For a single elimination forward, this is what you dream of, right? You really don't want the really one-sided matches where it's just a blowout, because you're not going to have much of a chance to recover. So I love the fact that every round is being fought for in the way that it is at the moment. 18-19. You're right. First round of double OT, and it goes to Heroic. Maybe setting up a little bit of some momentum for them to play off of. Top, it's the right idea. They had the setup for it, but Stown lucky to live. Yeah, but he dished out 98 damage towards MHL, and he is still alive and well. Another key frag coming in here for Body. He's been great in this apartment position, but this is looking good for the 2-0. Yeah, it's a 5-on-3, but MHL, the walking wounded right now, can't really contribute with an opening frag, and needs MBK to step up. Also join in. They focus towards the connector right now, but Stown watching it like a hawk. As the Falcons Ce ofengă-l bun aici, n-are ce să-i facă nimeni. E bun ofengă, mamă, ce setup, 2 ladder, stilul Tailu. E greu. They needed something. It's not going to be given to them easily. Lonks 1 versus 4 here in the middle. And obviously with only 45 seconds left, there's no way anything should be happening. Tess is able to bring him down, and he's had a real masterclass of a game, hasn't he? OG regale competiție, nu, OG n-au fost invitați aici, nu. O să joace la Pro League, OG. La următorul concurs, cum ar veni, la care ne uităm. And ladies and gentlemen, just joining us, it's a little bit different this tournament. It's actually a single elimination bracket. Seeded, of course, and this is Heroic, one of the top seeds going against Falcons, a team that you wouldn't really expect to do much here at all. They're essentially invited due to being a regional team in a sense, with the organization from this part of the world. And they've got Heroic on the ropes. Maybe not so much anymore, but the fact they're in double overtime is a statement in itself. This team can hang with the best of them. Yeah. They've got the talent within their ranks. They put in the hard work. And for now, it's really encouraging, isn't it? Oh, absolutely. The problem is with Nuke up next, I think this is about as exciting as it's possibly going to get in this series. Uite, îl termin pe ăsta, rampă să-l omoare pe Boros. Dar e aproape body ăsta, trebuie să facă trade. Maybe there's a chance, but a 3-0 would be a death sentence as Boros, the star player of Falcons, has been removed early, but it's down. That's interesting pathing. Don't know why he wouldn't just go back through the bomb. E bine, s-a mișcat sus ăsta acum. Ia că e al doilea pod din rampă. Mamă. Și acum când au văzut că e double lurk. He was home and dry. Oh, look at Shush. He saw the drop down. He knew someone was coming. He heard Body dropping off the fence. It's a little bit easier for him to get the kill. MBK, element of surprise was with him, but now he's just out in the open. There were 3 players that could afford him. Turns out it's Katie to pick up the kill, and now the rest of them is running for it here. The chance to win at least one of these rounds here on the T side in the second overtime, slipping out of the hands of Falcons right now. And even more so with Katie and getting the kill, 21-18. Heroic just needed one more round, one of the next 3, and they're going to be able to pack it up and win Mirage, and that'll put them in a really, really good spot.
And the problem is as well, it doesn't really matter how close you get. If you don't win the map, it all counts for naught. And especially in this sort of tournament format as well. And it's looking like Falcons are done. Running out of gas here, 3-0 down. As you mentioned, one more will do it for Heroic on their T side. So they essentially have 3 lives. They can throw the kitchen sink and they can go for some aggressive maneuvers. And speaking of aggression, we've got MBK trying to find the opening kill once again. He'll be joined by Body. As the 2 Frenchmen will do their absolute best to find a couple of kills here, but that's exactly what they receive. 4 versus 2, I think we're all done here, Anders. An exciting game, an impressive performance from Falcons. They had the world's #1 team on the ropes here. They had them uncomfortable, 8-2 down on their CT campaign. Right down to the wire here. One of the most exciting games I've commentated in a long time. But now Lawrence. Even at the end, they were 13-9. They could have closed it before it even got into overtime, but yeah, it doesn't look like it's going to happen any longer. Long's on his own here, and yeah, Falcons, they just put so much work into it, and I don't think it's going to be enough at the end of it. Long's hold on, the phone. He's going to get a couple of kills here. Stown, though, with all the health in the world. Smoke up on the bomb. He's got the kit as well, but the problem is Stown is right on the other side. He's got the AK with all the bullets in the world to spray through, and one of them connects, and he's going to be out of it. Longs is really looking for it. He'd love to find this last one, but a vrut să urce pe triplă să-l omoare. Instead, it will be Heroic to steal the early map for everything that Falcons put into it. It just wasn't enough. Stai să dau mesajul pe ăsta să întreb dacă e în meci acum. Ești în meci? Cum îmi dau seama cea dacă e cineva într-un meci? Să știu dacă pot să... Cum îmi dau seama? Apare aici ceva gen? Nu poți face. Ok, nu e meci. Hai să facem opening, să continuăm opening-ul. Bă, chat, facem opening, sincer, nu prea am chef să mă uit la Vitality cu Mibără, nu mi se pare un meci așa de foc. Or să-i bată Vitality destul de confortabil pe Tero pe aici, o să fie, zic eu, un 2-0 scurt ar trebui, dar vedem. Au fost impredictibili Mibără ăștia, dar... de fapt nu, ailalți, Imperial au fost cu line-up nou, Mibără... Mai au un meci la Heroic? Da, e a doua hartă, Dacă bat Heroic 2-0... E pauză, stați un pic să calculăm, deci e pauză până la și un sfert. Facem opening până atunci, după începem meciul, să zicem că se termină la 8 și un sfert. Tot avem, dacă se termină, depinde, dacă se termină mai târziu de 8 și un sfert, nu o să avem timp să jucăm la clan. Dacă se termină la 8 și 5, 8 și 10 următoarea hartă, nici jucăm la clan. Acum n-avem cum, că e pauză până la următoarea hartă 15 minute. N-avem cum să ne jucăm acum, ce aveți? Aveți 3 link-uri la bat, dacă vreți să mi trimiteți cutii dacă trimiteți 3-4 cutii, gen se salvează ok, se salvează gen, ok în plus cum ar veni decât să le cumpăr de pe market 8 cu 5, 13 bucăți. Poți spune site-ul acela de giveaway? Adică, ce site? Vezi că ar trebui să găsești pe live-ul de tot ce era în descriere. Ce a zis Alex aici? Mersi mult de tot. Cu ce mă, Alex, cu ce te-am păcălit? Cum ai cu ce să dai, am vorbit la începutul live-ului. Că faci extragere? Păi ce site? Ce giveaway? Simpliers ăla sau ce? Nu știu, am plătit la gen, am plătit să extrag. Am trimis să închis, dacă poți să trimis pe link-ul din pin de acolo. Bă, nu se poate! Incredibil, prima cutie după meciul de ce pică! Mai băgăm o dată melodia asta, deci te oprești fix acum, mă.
Român cu România. Criminali, criminal. 1300, scurți. 1300 pe market. Scurte, bine, nu știu, cred că gata valorează, nu sau valorează mai mult ăsta? Că nu cred că altfel, sau? Cred că atât, cred că 1300 e market price la el. Nu cred că e mai mult, n-are cum, ăla al meu e Ruby, ești nebun. Nu, ăsta e. Uite-l. Cam asta e. Cuțit talon. Nu e contul meu, nu e contul nu e abonat. Vedeți din cutiile voastre? De fapt nu, asta a fost din cutiile luate pe market, actually. Prisma 2 urile astea. Sau poate ați trimis și pe Prisma 2. S-ar putea să fie Peace Ice? Nu știu ce să zic, nu cred. Nu e mă, n-are, e tricolor de ăla cum ar veni. Că uite, vezi, are ăsta roșu aici și un pic, albastru și galben. E România, mă rog, nu știu dacă are. Și pe aici are toate culorile, are și albastru pe aici, așa, dar e marf oricum, ce aici, nebun. Criminal. Factory New, profit 1000 de euro deja, da, pentru băiatul ăsta, ce ai? Îl vinde pe ăsta cu 800-900 de euro lejer. E prost 4 la remix special? Bine mă frate, eu sunt mulțumit și cu el așa la 1300 de euro. Mici. Vezi mă, a meritat să mă aștept să-ți deschid, mă, Cipriane. Bă frate, am și o întrebare. Ce pattern are că marble fade-ul vostru? Ce pattern are? Mă, glumesc. Ok, bă, chiar e bun, de 1300 ești de până la cap, ce aveți? E ok. E ok. Deci să mor, asta băiatul ăsta mi-a scris acum vreo 2 zile să-i fac opening, i-am scris fac ieri, după că îi fac azi am mai stai un pic, mai pot să mă joc, pot să nu mă joc, l-am frecat în toate părțile, ești nebun și uite știu că am meritat până la urmă, că mă simt mai bine acum, ești nebun. Bine rău de tot. Mamă, dar prima cutie, bă, cum ne-am oprit mă fix înainte să înceapă meciul ăla, ca după meciul să direct prima cutie să moară Jana. Și aia mă, e tank, e faulou. Și aia mă, tanchete, ești până la cap. A, da, nu e nimic special să spameze aia 5000, nu, păi al meu era, al meu a fost Ruby, am avut mare bulană, îți dai seama. Allah e, după ce că e șansă mică să dea și Ruby, e ceva 1500 pe buff, același pattern, adevărat. Nu, mă, nu cred că nu o să dea nimeni, cred că e doar unul care are același pattern ca asta și l-a pus așa, dar e prea mult, ești nebun Goofy, nu cred că o să dea nimeni mai mult de, cred că mai mult de 1000 cash nu face, sincer. E cu noroc pentru Falcons, doamne, ăștia să joace bine, Nuke. Marfă rău, oricum arată șmecher cuțitul ăsta, ce ai? Arată șmecher, chiar îmi place. Se vadă criminal la CS2 ce aveți. (1-0) farul deja. Ce mai contează, mă, că e 3-0 în tur, iau zbătuții aia. De unde ai mișcările aia de dans? Frate, pricep, ești nebun. Forță. Mamă, fii atent că a plecat direct. Marfa, a plecat direct ăsta, a plecat, stați așa chat un pic, a plecat un TikTok scurt. Că e omul lui Adarie pe ele. A, dar nu l-am salvat în... să salvez genere. Dar cum văd? Te pup, Cipriane, bine ai venit. Te pup. A pus și el video cu tine? Hai că dacă e, poate ne uităm la el până începe meciul lui Mihai. Că s-ar putea să avem timp să ne uităm la el. Vezi că am fost tank, ești nebun, atâta pot să vă zic. Am fost chiar tank.
M-a jucat Volt bine pe a doua hartă, prost pe prima. Pe prima a jucat prost, dar pe a doua a jucat bine rău. Ana. Eschiv la câteva cutii? Nu, frate, de ce? Stai un pic, am pus acum că... A, nu, s-a postat direct ăsta, a? Gata, mă, chat. A plecat. Bă, uite-l pe Ciprian, a dat 50 de gifted! Bă! Cum dai tu, Cipriane, 50 de gifted? Îți iei mare membru așa scurt și dai 50 de gifted? Băi, frate, băi! Bă, Ciprian e oare băiatul ăsta de istorie și a luat membru pe alt cont și a dat gifted acum de fericire sau ce se întâmplă, Doamne? Nu cred, mă, nu cred. Ferească Dumnezeu. Mamă. Mama mea care m-a făcut, ești incredibil. Mama, a dat 5 milioane, băi, frate, băi, a dat 5 milioane pentru membrii, ar trebui să fie un spam acolo puternic, cu mulțumim Ciprian. Inimă cu speranță. Poate mai dă și alții. Ar trebui chat un tag acolo, ești de bun de la pentru Ciprian. Cu mulțumim Ciprian, inimă cu speranță. Sincer, a dat 5 milioane, ești de bun pe fundul nostru acum. N-ai, nu puteți să vă supărați. Hai un pic, așa. Hai un pic cu Ciprian și inimă cu speranță. Hai zic. Speranța moare ultima, știți cum e. Normal și moare. Am înțeles, s-a deschis băiatul ăsta, cuțitul ăsta nu mai primește niciun trade logic. Știi cum e acum. Hai să vedem dacă îți iau și niște mănuși, băi, frate, băi. Asta e max, băi, oricum. Da, o să ne uităm și la clipul lui Shelly, ne uităm și la clipul lui Shelly, bine? Uite, cum dă acolo Cosmin, mulțumim Ciprian, inimă cu speranță că mai dă alții. Ce? Te băbăm Ciprian, mamă, 50 de membri aici, un insane. Man, it's gifted day, ești nebun. De ce să mă deschis 300 de euro, dar deja ne-a dat un cuțit de 1300 de euro. Te-au băgat membrii un pic la plată? N-are mă nimic. Te arătam, voi cum nu ne-am uitat, nu? N-am apucat să ne uităm, dar avem timp astăzi, că avem timp, mă, frate, mă, că n-am tirat nici opening-ul ăsta, o să fie pauze și la Mihai, avem timp de toate, ești nebun. Ce este 1300 de euro la Jackson? Păi nu e pe contul meu, bro. Nu e pe contul meu, dar e pe contul băiatul ăsta, mă bucur pentru el, ești nebun, ce ai? Chiar mă bucur pentru el, poate facem un set frumos acum, să-i pice niște mănuși de ale albe. Wow, cum ar fi, criminal, ești nebun, criminal. Wow, sau SP-ul ăla alb. SP-ul ăla roșu, pardon. Cum ar fi, ești nebun, te pun Ciprian, să rămână mult. Când începe mapa a doua la Falcons, când începem anunțați, ești nebun, s-a băgat Italia pe CS2 de la începutul live-ului, că suntem live de 5 ore jumate, Ionuț. De la începutul live-ului, că am arătat Italia. Te uiți pe live acolo, am discutat, am povestit despre titlul, despre tot. Aveți tot acolo, bine? Noroc în ultimul timp opening. Da. Să mor. Mi se pare că am avut mână bună în ultimul timp. Ce monitor se recomandă mai mult pentru gaming? Y2530 sau Samsung Odyssey G425? Bă, trebuie să mă uit, sincer. Nu știu ce să zic. Care-s prețurile?
Te pup, Altox. Nu am prima operațiune din CSGO pe eBay, dacă o cumpăr se mai poate activa, nu. Dar mă rog, o activez, dar îți rămâne bronz, mi se pare, dacă o cumpăr de pe market. De la membri știi și minus, adică. Foarte frumos că ai avut noroc pentru el. Bă, frate, până acum e în top 5 cuțite deschise pentru abonați. Top 1 rămâne un talon safir. Top 2 rămâne Karambit Fire and Ice. Top 3 cred că e Skeleton Crimson Web. După care e și ăsta. Uite-l pe Alin, 3,57 €, primul super chat. Să rămână mult, mersi frumos Alin de primul super chat. Cred că astea sunt, nu știu dacă am mai deschis cred că odată ceva mai foc așa, dar nu mă aduc aminte ce. Ce am mai deschis așa mai să zic 500 plus, știi? Nu mai știu ce am mai deschis. Să fiți norocoși, am necostele 200 plus, te anunț când descriem. Bine, Adrian, nu-i problemă. Mă anunț. Dar nu mai știu când am deschis. Nu mai știu când am deschis. E asta, patron, de când ce? De când îmi fur banii de pe Revolut? Talon Blue Gem, n-am deschis Blue Gem, nu. Talonul tot pe contul meu XX level. Pe aia a fost la același nivel cu Safirul aici, nebun, ce ai? Am mai deschis niște mănuși pau, da, și niște mănuși pau, alea sunt, alea e top 5-ul la ce am deschis all time până acum. Grave, gen. Skeleton Vanilla, parcă am deschis Skeleton Vanilla, nu mai țin minte exact. Cel mai prost am fost când am putut să-mi iau baionete M9 cu $40 și m-am zgârcit. E vremea la începutul jocului, nu mai zic nimic. Glock Fade-ul de $10, ce zice frate la începutul jocului? A? Cred că poți să iei Lenovo-ul ăla, mă, sincer. Cred că Samsung ăla e mai bun pe culori, dar nu știu dacă e mai bun. Nu cred că e la fel de bun pentru shootere. La bază nu cred că e neapărat pentru shootere. E pentru gaming, dar nu știu dacă pentru shootere. Te pup pe Necosmin, mersi frumos de €50. Primul super chat și de la Necosmin. Let's go, boys! Să rămână. Începe? Când începe NaVi la 9. Începe meciul? Very tactical. It's a home map for Heroic. Why have they got 2 diffuse kits in the pistol rounds? You don't see that very often, Falcons, but bă, frate, idee în felul mă întorc pe harta asta. Dacă joacă bine pe Counter, dacă joacă bine pe Counter Falcons, eu zic că o să fie interesant meciul ăsta. Dar o să fie greu, tare. Dar, na, nu știu, City Side-ul a fost tare cu 0 TNST. No one is home to defend this. The bomb's going down for free. Oh no, you're right. They got distracted by the yard just enough. This is where the diffuse kits are really going to be in that double. You probably don't need, but they have the smoke as well, Henry. They've got the flashbang set up. They put the smoke down on the bomb. This can be done. They can still. They don't have to even kill anyone at all on the heroic side. They can win this round by just getting the defuse. Let's see how good they're going to be at it. They better be crisp with it. And Yabi, before anything even begins, he's dropped one of the 2 kits already. Bravo. Second one is still in play. Bravo. And look at the kills coming through. They might be doing it. Bravo la U. Și pe ăsta. Oh no! Stop it. He lands another headshot, and he's just got around the corner. He's back for more. MHL trying to get there. He'll pick up the kills, but they've run out of time. They nearly did need both the defuse kits, and they still did not quite have it. Cadian just holding strong. I was about to have a massive slice of humble pie there, wasn't I? The second băi, frate, băi, dar nu se poate așa ceva. Ce soartă are canadianul ăsta. Băi, frate, băi. Another magnificent clutch to add to his collection over the years here. That one was right down to the wire. He had to find both those kills. A nice little dance to close things out as well. We'll call that one the Cadian. And for now, a force fight in response. The action continues. As we'll see that Molotov deployed towards main entrance. Body feeling the heat, doesn't have to extinguish just yet. Să pune direct pe def, pana mea. E ghinion, bă, ce retake frumos. The timing, I was going to say, it's such great awareness for Body not to just on instinct drop the smoke because you didn't need to. E pe 7 vitality, lasă că bine că am făcut opening, n-ați văzut ce ne-a dat. N-ați văzut ce ne-a dat. You don't want to be hanging around there on your own. But Heroic well in control of this round right now. Scout is certainly interesting.
Especially Bă, da. a map like Nuke, you can make some. Am niște blânde pe fotbal Yeah, de just a couple of incredibile. tags is sometimes enough. Just setting up the pistols, Incredibile. 5-7s especially, they can spam off Sincronizezi două cu plenty of Discord. Te bullets loghezi and acolo. convert those opening Pe tags. serverul de Discord. A, pe contul de... Ai pe Discord, ca instrucțiunile. Intri pe Discord și ai acolo. Tutoriale și tot. Ne da ceva la opening, talon Marvel Fade 1300 euro. And now getting a taste of their own medicine, and boy, is it ever bitter, because they'll be fully going to that next round. They'll be down 3-0 on their CT side on Heroic's map pick. And yeah, Ne pop Ciprian încă o dată, mersi frumos, să rămână. Gata, s-au băgat toți membrii? Nu s-au băgat toți membrii. N-avea cum, că erau 40 înainte să dea el 50, cred că s-au blocat sau s-au oprit ceva, nu știu. Tremendously difficult uphill battle going forward. Yeah, Maniac was saying he was hoping that. Bagă CS2, eu nu știu, azi au băgat Italy pe CS2. Counter-Strike classic. We've seen it many times. And also Heroic on the other side of the coin, they're going to be fed so much more momentum. They've been through the ringer many times before, so they realized that was it. It was a bit tough, but now we're right back into it. We're ready to fire on all fronts. So I like the observation. Unde poți fac ticket pentru a porta niște băieți și să la tine pe clan, oh, it's pe clan, pe clan. That's why they're kind of struggling, but it's in front of the crowd, I suppose. That's the main factor. It's a full arena, crowd cheering against you. There's like 1,000 flags out there as well. Quite the atmosphere, but they managed to stabilize and find themselves in a very promising position here on Nuke. I know it's very early days, but it's the context of the teams and the disparity between the rankings. Chat, când joacă Gamer Legend în următorul meci? Map pick as well, and they've got the 3-0 start on the T side of Nuke. It's going to be very. Nu ne-am uitat deloc pe bracket. We would love to be wrong about that. Vineri la 2. Ok. So a double HE setup. So setup, you're just going to throw two Vineri la HEs 2. in. Interesant. Some damage, and it does quite a lot, to be fair. Shush, down to just 9 points of health. The Molotov to push back any rotating CTs. They're actually making this one interesting, Anders. What's happening? The bomb's gone down. Mamă, Mihai, dacă poate joacă mâine la 9. Interesant. I'm so confused. Shush is dead. Up to. He should have been dead already. Atenție la această rundă. LOL, ce se întâmplă, doamne? So yeah, they can walk away with 3 people alive, but that doesn't get them anything at all. MBK sneaking in, catching a listed glimpse there, but they're still not out of the woods at all yet. It's a 3 versus 4. The bomb is there, the door has been locked, and there's a minute on the clock here. Falcon's probably going to be sweating a little bit inside of the bomb side, but it's on Heroic to make a plan. Yeah, you've got less than a minute to work with. Trying to find some damage with the wall bangs here if possible while they join up. All 3 players towards the double doors here. Just need to try and find a kill. Like a little bit more they've got no armor. They're still in an incredibly precarious spot. Nice HE grenades coming through as well. So they're going to dissect this lower bomb site. Smoke off both sides of the ramp, allowing them to focus on the floor itself. MHL needs to find at least one if they're going to stand a chance here. Double kill for Heroic, and now just Longs. Oh, it's just a USP, that's the problem, but it's low! Shush only had 1 point of health, so it's not going to be quite enough there. Tantalizingly close, Anders. But a chance that will not be converted this time. It was very uncomfortable for Heroic, but like he said, they had to make a plan, they had to coordinate themselves, and the plan was established. Double smoke towards the ramp, going together, trade out those kills, but Longs could have actually won the round with a silenced USP there, with 2 players and 10 points of health. With the jump shot. Yeah, I thought the jump shot, I was about to say, this is actually going to connect. I need to prepare my voice. I'm going to have to scream my lungs out here if he connects it. But it didn't come through, unfortunately. First gun round here, a must win for Falcons, if you ask me. 4-0 will lead to 5. Yeah, you have to assume that's how it's going to go. So a lot riding on this one. Oh, it's such a shame. I wanted him to hit that jump shot. That would have been a sick way to win the round. Oh my god. Hello? Well, how's he done that? Just a one-tap dink, and you get a sound key for that as well, so he knows the player's there. All the smokes have been deployed. The AWP's actually in a pretty good spot, yeah. Takes Sounds down. Opening frag in favor of the Falcons. I don't know how MHL saw that. I think he saw him further back and just was able to find the outline, but some great eyes on him. And with Yabi already getting tagged in the face earlier over by the ramp position, this is starting to look fairly grim for Heroic. Might be a chance at a really good defense here. Has a crossfire there. You can obviously have CTs on both the stairs, and that's really hard to deal with if you're coming in on the T side. So trying to avoid that. They're down below again, and they've got Yabi, who's just going to be holding that squeak door and trying to catch rotations.
but it's on the main force, this three-man attack towards the bomb site that's going to make a difference if they actually go for it here. 35 seconds. They still look like they're not quite sure. It's a very, very slow attack coming in from Heroic. They want one more kill before they really try and go for it. Tessa should be dropped here. It's Yabi that will go first. A 5-on-3 in favor of the Falcons here. Might just save this one. Yeah, with 15 seconds, I think you might be right. We'll see. Wow. Păi a zis... 360, da, ar merge 360, dar nu cred că... Discussing the options that will be the save. 5 seconds remain, and that's all that's required. Apparently, it's going to be. A dat vedeți gol cum dădea cu Areș, mă? First gun run will go in their favor, but not the clean sweep. There will still be plenty of resources for Cadian and Co. They can drop an AK-47 to the likes of Stown. So a pretty decent round from Team Falcons, but still not out of the woods just yet. Couple of times now where they've actually got down towards the B bomb site, but seems like the defense is holding pretty well for Falcons at the moment. That's an encouraging sign, if nothing else. Although I'm curious to see what will happen if Heroic change it up. Usually there's that one round somewhere in that first half when you're on the T side where you're just trying for a much more heavy and direct A execute, and they can be very hard to stop. Maybe especially early on for Falcons if they're missing some of the nades. NBK taking a fair bit of damage. Yeah, they're not done with. Nu eram în discuție, dar monitoarele de pe scena eSports Kings de 360 de Hz se mișcau impecabil. Sunt alea de la Lenovo, mă, de 360. Alea erau 360-urile de la Lenovo sunt. Alea de-au fost la eSports Kings. Sunt alea de sunt și în sală la Nexus. Yabi, bear in mind, just in that pistol as well. Boros, man of the hour, man of the people, absolutely wrecked, I'm afraid. Nothing can be done against that. That's a beautiful kill from Tesses, and lower bomb site is under a lot of scrutiny right now. Body can do nothing, pops himself up with the cause and is removed. A încercat să-și dea one way Body, să-și dea smoke în fața acolo, să urce pe cutie de spate să vadă peste smoke, da. On the first map as well. Without him, I don't think they get it into overtime at all. I think Falcons just win the map outright, so not surprised to see him step it up. Yabi's been waiting here for a long time at the tech line. Gonna try and challenge Longs, but he won't be able to win the fight. Yeah, just looking for the upgrade there. And this, they're actually opening up a chance here. This is a little bit precarious. The round should be there, there's no problem. Oh. Hits that shot, maybe not. But no, they will fall back. Save the little they have, and it's going to be an all for MBK. Mamă, dacă trăgea MBK-ul ăla, juca o rundă, lol, incredibil. De ce la turnee se joacă full screen și de acasă 4x3? Cum adică? La ce te referi? Păi și eu joc 4x3, bro, dar tot full screen se vede. Se numește 4x3 stretch. Gen, toți au uite, rezoluția asta e 4x3 pe care o are, e 1280 și are TSS, dar e 4x3 stretch. E Nvidia control panel de acolo, are override, se face așa. Se văd modelele mai late. Se referea la HUD? HUD e doar gen rezoluția pe care o are observerul, nu are nicio legătură. Practic, voi ce vedeți aici este un feed, da, este o imagine pe care o vedeți de pe un calculator al unui observer, adică băieți de schimbă jucători, înțelegi? Ei trimit ce se vede aici, după care e un băiat care adaugă tot felul de elemente. Poate să adauge ori separat HUD, ori depinde cum vrei să facă chestia asta, dar asta e doar rezoluția, na, default a jocului și de-aia se pune că... Early damage inflicted, and Boros surely is down. One bullet will drop him, and it's the 5-7 Acadian hunting for him. He knows exactly where he is. He knows he's done the damage. Oh no! He gives it up. A little bit too cocky there, I would say, Anders. They really wanted to run him down. What a sick play overall, but Boros able to at least get the one there. 2 versus 3. Falcons actually a man up. Bravo, Lau. And the bomb gets care harta bună la acum. Just able to swing against Chush. Leaves Yabi very awkward position, but maybe a little bit too wild. The bomb is back there. I don't know why you'd want to fight this one. Now it's a 1 versus 2, and it's way more winnable for Yabi. As soon as he brings it down, or if he brings it down to the 1 versus 1, he's got a massive advantage. They can't really play together on a map like Nuke. S-a ferit bine de Flash acolo. A luat mult spațiu cu play-ul ăla, oricum a fost ok. Lots of damage inflicted, but still plenty of time. 40 seconds here. Body and MBK. The French duo. They're trying to hold strong here. They have to win this round, Anders. Nice. Un pic cu emoții, dar nice in the end. Let's go.
That was definitely a scary moment. 3 versus 1 that they could have almost thrown away, but you know what? They brought it back anyway. 2 people surviving on the Falcons side, so not an enormous amount of money being made, but no bomb plant either for Heroic. And even if there had been, it wouldn't have been very impressive, but they're going to force it up anyway. I love the aggression. The leg shot or the damage on the Boros, hunting him down with flashbangs and everything else. If they would have killed him without losing anyone, the round is probably over. But they just took too long and they did lose Cadian in the middle of it. Vezi că e bun aici, poate să facă 4-4. Coming through, Cadian, that is brave as you like. And it does work out for a kill. It softens the defense towards upper. Now MBK needs to find multiple frags and he's delivering on that promise with a couple of kills. And it looks like the round is secure. They've actually done a good job here. There was a point where it looked like Heroic were going to run away with this first half, but they've been somewhat humbled here. Looking for a plant down towards lower. Might happen. They actually could have run straight for it, but obviously they can't know what we know. They thought there was going to be someone down there already. Shush just on his own. Bravo, băi, hai că e bine. Și-au că curat acum. E Ghinion a avut la acum. Murit inocent. Bine. A avut Ghinion că dacă făcea la pic o secundă mai devreme, MBK îl omora. Let's go. 4-3-4-4. Let's go. Yeah, just a weird round towards that ramp position, right? They got the leg towards Boros and just really wanted that kill, and it's kind of opened the floodgates for a few rounds here for Falcons. Don't take anything away from MBK though. This is a great performance in the upper bomb side. The double kill was absolutely required from him there, and he delivered. So the force spy has been pushed back pretty much to speak up here. As Shush will be challenging towards main this time. The smoke is awkward for body, but stabilizes, finds himself a double kill. Maybe on for the triple here as well. He can't believe it's lucky enough. It felt like he actually pulled out to the pistol before the shot even registered on the M4. I don't even know how he got that second one, but it'll get the job done. Yeah, but he can try and play for damage. He can try and do a little bit more. Boros probably should have been dead. A little bit rusty, Yabby, maybe. Not really feeling it here. Well, Falcons certainly are. After being down 4-1, they've managed to scrape together 3 rounds in a row, sabotaging the finances of Heroic, and they still don't really have a buy available to them. I think this might be half buy territory. It's quite early on. You've already got a map under your belt. You don't need to win this round. I would advise them at this stage to take the half buy. Otherwise, you could let this one spiral again due to the finances. So I'm expecting Pistols here. They're averaging like $4,000 per player. They could win the round of this. I'm not saying it's not possible. I would just say in the grander scheme of things, taking the half buy here might be the better option. El în arenă e spațiu mic să fie alța mai în arenă. Adică nu știu. Zicea Zandi că la Fortnite că au fost 300 de oameni la finală, ceva de genul. Dar aici la Counter cred că nu încap mai mult de... Nu cred că încap 100 de oameni. E City-sided harta? Băi, e cam City-sided așa, dar nu neapărat, nu știu cum să zic, adică... Depinde foarte mult de echipă, nu știu ce să zic. Oricum, cred că vede toată lumea la cum joacă Falcons acum în punctul ăsta. Cred că e evident de ce s-a dus la ăla proiectul ăsta, adică e clar un progres. Cred că înțelege toată lumea de ce a mers la ăla Falcons, adică Sprout era era așa, se scufunda și aici pana mea e un proiect care, mă rog, o să avem multe probleme la tier 2 până când o să urce să primească invite-uri. Dar dacă mai păcăliți niște invite-uri de-astea să ajungă repede, mamă, dacă ar fi bătut pe Heroic aici, wow, deci dacă îi băteau pe Heroic aici intrau direct top 30, ești nebun, că îi băteau locul 1 mondial. Și deja scăpau de multe, gen, primeau multe invite-uri după din top 30, dar, mă rog, tot o să primească invite-uri, că puternică organizația. A fost Vertigo pe până acum, da, dar nu e nicio schimbare, Vertigo e identic 1 la 1. E doar lumina diferă așa, gen, e 1 la 1 ca și nu a fost overhaul la hartă, adică e aceeași hartă, e chill. E chill harta. Vertigo, Anubis sunt la fel. Mirajul la fel, adică nu sunt prea multe... Înțelegi? Adică... Na. Beautiful round. Really well done.
puts Falcons in a weird position because they have to rebuy. Am să mă duc de la pillar, n-ai apă acum. A, da, bine. 2, 3, adică și la Vertigo mai e o chestie în plus, mi se pare undeva, dar mici rău de tot diferențele, oricum, gen, mici rău de tot. Mi se pare că au făcut toate schimbările pe care le-au făcut doar ca să se audă mai bine, gen, adică mi se pare că asta sunetul a fost o problemă foarte importantă în joc și au făcut astfel încât să se audă foarte, foarte bine sunetul și mi se pare că au diferențiat foarte bine texturile, adică îți dai seama pe ce textură e fiecare. Asta mi se pare interesant rău de tot. Luna aceasta la membrii cu ce te levești? Nu știu să vă dau de pe aici în casă. Chiar nu știu ce să vă dau. Cred că iau un mouse să văd. Sincer. Nu știu, cred că întreb direct cine câștigă ce vrea, știi, și dau un buget, nu știu. Îi dau un buget și aia e și alege ce vrea. Comand eu ceva, nu știu. Next frag is everything. MBK has been very strong towards upper, but he's in a tough spot here. Yavi will take him down, surrounded. And Longs, he might be undetected, I suppose, and indeed, we'll be able to find one. Picks up the AK-47, frags coming in. Boros doing all the heavy lifting here, but now just MHL. AWP falls outside, misses the shot, and yeah, that's the cue to get the hell out of there. Yes, it is. Don't leave it into a 1 versus 1. Just try and dodge that AWP and get the bomb down. Smokes himself out, but see what he can make of it. Jumps through, hoping for the best, and yeah. 6-4, and I think the money is still okay. It's MHO is 7,300, right? And it's 2K otherwise. So he could buy the AWP, they could go with some SMGs and pistols. Inferno e deja modificată, nu o să mai fie Graveyard-ul. Graveyard-ul o să fie open, cum ar veni, nu mai e peretele la acolo. Adică o să fie scară spre Graveyard, dar nu mai e peretele la. E schimbată rău, mi se pare că au băgat ceva iar în pool. Nu știu, e schimbată Inferno, s-au văzut câteva poze leaked și e schimbată rău de tot. Dacă vreți să mai uităm după. Bă, chat, la cum arată meciul ăsta, nu cred că apucăm să ne jucăm la clan. Cred că terminăm opening-ul ăla și ne uităm direct la NaVi, sincer, sau nu știu. Vedem. Se vede că e arta lor, oricum e T-side de talent aici, superheroic. Dar, atenție! Atenție! I-a dat în cap și lui ăsta, na! Băi, frate, băi, și-au plecat rachetele astea. Mamă, l-au băgat la balamuc pe Yabi, ești nebun. Nu, mă, de ce te grăbești? He's low, they should win this round, but it's Yabi. An absolute world-class Counter-Strike player. Ce bine stau ăștia în linie acum, la pixelul ăsta. Ce bine stau. Oh. Da, dar n-a dat smoke pe bombă. So they might have the HP advantage, but not by much. A couple of bullets from the AK will deal with them. Bravo, băi, Lau. Bravo, băi, Lau, băi. Bravo, copile. They answer back. Turns out Deagles is what got the job done. Yeah. This map feels different. Well, that's MHL. Instead of buying the AWP, go for the hero play. La cât încep live-ul? La 5. La 5. O să intrăm direct la... Deci mâine ne uităm la Face cu Virtus Pro la 5 și după dacă bate azi Mihai, joacă cu Vitality la ora 9, meci super tare. Și cam atât o să fie mâine. 2 best 3. N-am cum să ajung la 2. He's been having trouble around by Boris. Has made him feel a little foolish at times. They have a real crack at it here. If they win this round, the heroic economy. Lol, uite mă, cum a realizat băiatul ăsta lui Ciprian, am deschis skeleton de 1400 de euro și acum am deschis talon. Eu i-am deschis lui băiatul ăsta și talon și... Mamă, ce soartă, ești nebun. Lui i-am deschis și skeletonul la Crimson de mă, cum a realizat. Pe Mirage, dacă nu pierdeau la ochi, bătau, vă zic eu. Dacă nu, mamă, dacă iau runda asta, Falcons sunt bine. Dacă iau runda asta, e 96. Where's the comms? There's a communication breakdown at that point. Boris hasn't let him know, or he didn't
didn't listen. I'm not sure, but that's a wild one. Yeah, you're right. Oh, și bomba. Mamă, 10 viață. He can't win the fight. Otherwise, he probably has it. Cadian to pick up longs. It's a disaster, Henry. That's slipping out of the hands here. They can still do this. It's all right. MHL with that position towards main entrance. A chance for MBK as well. There it is. Oh, ce le face MBK! Mamă, ce a luat! Da, vedeți că e tank MBK ăsta. Bă, să moare de am înțeles vreodată de ce nu l-au luat pe MBK ăsta la Sprout atunci, bă, când erau Legends, când aveau slot la Legends Stage, de ce nu l-au luat pe MBK ăsta? Uite ce e gâlă tank și ce jucător tank, să mor. Eu moară bătrânul aici de bun. Moară Jana de dacă l-au atunci pe MBK, paolo, în locul lui Refresh, iar să mor de nu. He has still got it, baby. And that was a round that looked like they absolutely fumbled it. The communication was way off. Like, Body didn't even seem aware they'd taken the ramp from. But can they answer back? The Tech-9's in towards upper. These upper rushes have been so potent as the Tech-9 start to deliver here, looking for the third kill. It's absolute pandemonium once again, and MHL smoked off. They know he's the outside player, baits out the shot, and now bound to a 1 versus 1. Yabi up against MHL, no bomb planted. What a play from MHL. He just walked on through. He just did it. He loves that play and he always seems to nail it. Look at the reposition as well. He's got every chance at it here, but Yabi's on the other side, able to hit the headshot. It's so close. Bă, da, le dau rush în aici de ușor. Au bătut în continuu cu rush în aici. Mamă, 96 aici, direct la ce bani sunt. Sau fac eco direct și ai MCL ăla, famas. Dacă știa că are unul în viață, de da și l-o moraj de bun. Meritau Falcons 96 aici. Sincer. A fost deja NaVi, nu? N-a primit info și pe. Păi la ce a fost acolo, crezi că știa cineva dacă e la low? Nu știa că e low, ești nebun aici. S-a jucat ca și cum e full viață, că dacă știa că e low, scotea pistolul și o dădea cu pistolul, făcea altfel strafe-urile. Dar nu se știa, la haosul ăla care a fost, n-aveam, nu se știe că era... Că era low ăla. Auzi că e Genius Public, zicea că face watch party la meciul lui Falcons. Zicea că face watch party la meciul lui Falcons. Așa zicea Genius. Face sau nu face? Nu face, aparent. Nu știu. Nu face, aparent, da. Will be greeted by Cadian towards a squeaky door. Stown takes the opportunity just to leap down towards this secret position. Now boosted up in ramp, that's longs with the UMP as well. Unlikely he's going to be getting much action here, but maybe MBK can, because once again, a prime spot this time. Yabi will get the better of him. Cea mai bună rezoluție pentru monitor 27. Există cea mai bună rezoluție pe niciun monitor. Am făcut chiar un videoclip despre cea mai bună rezoluție, puteți să știți, Morgue Short, îl găsiți pe canal, la Shorts acolo. That's what you wish if you were along, so there was a whole team of players behind him. Wait a minute. Not again. Maybe again, Henry. Maybe, in fact, again, as MHL almost gets the kill on Stone. He's down to 1 health. All they needed. They deserve to get that kill. These rounds are so wacky right now. Like, why is KDM walking in ramp alone, scoped up with the AWP? Like, I don't know what's going on, why that's an option, why that has to happen. But it's opened up an opportunity here. They've got the orb now. And that's going to be a 2 versus 1. And speaking of 1, that's exactly how much health Stown has got. Oh, 10 viață amândoi. Au 1 viață amândoi. Should be aware this has happened so many times in the past. Look at how low they are in health, but it might not make a difference. He doesn't have the kill. I don't think it's possible. Yabi with a wide swing to take him down, and he saves Heroic in that moment. 3 kills on Yabi in the round, and 8 rounds overall for Heroic. As we go into the 15th, last of the half. Whew. What a game it's been. Like, Falcons throwing the kitchen sink in their direction. It's so unpredictable. It's so chaotic each and every time. Great shot from Lounge this time. Not the AWPer of the squad. But like I said, Yabi had to save the day there, and he certainly delivered on his promise. Round 15, and it's a eclectic mix of weaponry here. Nova shotguns, Scout sniper rifles, and MBK trying to roll back the years here. Can't quite connect, and shush, he certainly will take down his teammate here. And the Scout is actually delivering. Surely they don't give this sort of round up against the shotgun. Low HP for Boros, but he still is finding headshots. How has he got the bravery to go and re-challenge that position? The
So How do ridiculous. they keep getting it this close? It's so wild. If they peek on the other side of the ramp, he's just dead instantly. But Mă, dacă am vrut mă bag în seamă, ce ai? body, I don't really mind that he's just showing himself. They could probably guess that someone was Mesajele care sunt mai interesante, nu doar de la membrii. They got a minute and 10 seconds. Aruncase pistolul de aia și ca cu Polara, ok. Fair. Am întrebat dacă a jucat și pe 1.6 la un X. Are 18 ani, abia împliniți. Bravo băi, hai că nu e rău, hai că nu e rău. Pistoalele și se joacă. Mult mai bună harta pentru la ok. Falcons have done just enough to keep this one competitive. We split it right down the middle here, 8-7 at halftime. Te bufan, mă, să mersi de membru, bine ai revenit. Ăla care joacă cu muzică de antifonare sau sunt normale? Toate sunt de antifonare. Toate sunt de antifonare și toți aud pe in-ear-uri. La concursul toată lumea joacă cu in-ear-uri. Acasă se joacă cu headset normal. Se trăia asta ăștia din triplu, nu mai suferiți. Și grafică și mecherie, legit grafica de la SL un pic improved. Liquid Science, nu știu, cred că e să se bată, sincer. La cum au arătat Ten, s-au arătat bine rău de tot până acum. Asta finala la columna, adică, mă rog, dar poate să ieși și un pic de, nu știu. Nu am uitat de muzica asta. De muzica asta dubioasă. Eram păcălit-o membru. Păi dacă a dat Ciprian 50 de bucăți, ce să mai și faci? S-a întâmplat de nou, a câștigat Falcon, Mirage era dominantă. Au fost două overtime-uri și... Mamă, Caterinca proiecția asta să mor, mi se pare șmecheră. One on the B stream against Apex, knocking them out of the competition. It looked really good. Did you want to get it done in 2-0? Was that always the plan? That's a dumb question. It is always the plan, right? Yeah, I mean, yeah. Obviously, it felt very nice to come back at the end, but yeah, we wanted to 2-0 them. Do you feel a lot of the stress of it being a single elimination? I mean, is that running through your head while you're playing, or were you feeling pretty confident the whole way? I mean, I see how it applies pressure. I think it does to every team to place here, but I feel like in my personal way, I handle stress pretty well, I would say. So I just try to keep it all out and just focus on the game. And you know, I mean, I don't really like the single elimination, but you know, it makes it more spicy in a way. Why don't you like it? Because in the past we're always losing the first game, so it feels good to break the curse. But yeah, I mean, we just feel good right now. I like it. I think you don't like it because there's no safety net, but it obviously helps you play better. I actually spoke to Neelan about this, so I want to run it past you. Do you think a lot of Counter-Strike fans underestimate the strength of this team? Yeah, I think so. I mean, on paper, maybe we don't have the best firepower, everything, but I feel like when everyone's firing on all cylinders, I feel like we're all very good, and we match very well together as well. So I mean, the team play is the most important part. Who do you think is your biggest competition or biggest threat in the Gamers8 tournament? I would say Heroic. I think they, if we play them, obviously, I don't know if they've played yet, but I would say Heroic probably. Why? I think they want to get back to revenge, and I feel like Heroic is one of the teams you just don't want to play because they're just good. So, yeah, I think them. Fair enough. Thank you so much. Congratulations. We'll see you soon. Thank you. Welcome back, ladies and gentlemen. Team Falcons taking on Heroic, and it's split right down the middle, but that doesn't tell the full story. It was Heroic on their T-side campaign, managing to come out on top. They've already got a map under their belt, Anders, and it looks like we're course correcting here. We're back to the script. 2-0 looking likely unless some absolute crazy scenes are delivered in front of us right now from Team Falcons. Voi sunt încă puțini și facem 4000 de like-uri, putem și noi pentru aceste 5 ore de live împlinite la mulți ani. Avem 6 ore de live acum.
home turf for them and they do look 6 ore de live, nu? very 6 ore de live. strong. Coming Da, up with 6, nu 16 5, kills. scuze, 6. NBK really rolling back În the 5 years, minute facem 6 ore de live. Am chat, mă. as well on the opening map of Mirage. So let's Mai see fiți what they can gogoșari. do. Dually there on the side of Shush and no diffuse. Ok, la Vitality e Not even 2-0 a scurt. on the CT Hai cu side. pistolele, Falcons, și discutăm după. Well, yeah, it was Falcons went for the double. Hai cu pistolele și discutăm Threw după. everything up. You don't see that too often, but it 16 cu 10 la 1, mult mai bine harta We're asta. going to see Boros kind of shot he would connect. Usually, Kaden doesn't even give him a chance. Clinical headshot there. Nyavi doesn't need to commit to this. He can fall back, give them the ramp. As I said before, it's not a bomb site. You don't have to fight to the very end there. MBK trying to use the flames to steal a kill away. He's thinking about it. MBK, he's actually thinking about it. It looked for a long time like his crosshair was suggesting he was none the wiser, but good shot brings it back into a 4 versus 4. Now they have the setup for it. They don't have any flashes to get over the ledge here, but they might have the smoke. Yeah, they're going to put that smoke, usually thrown from the CT side for a retake, but it looks like they want to try and see if they can get the job done. MHL getting a couple of kills down with a good shot in return, but Bravo, it's a free kill onto KD, and just like that, it's down in a 1 versus 3. Ce bine s-au mișcat aici, s-a dat de MBK ăsta să nu-l verifice nimeni în buză. Bine rău de tot. Și-au dat și one-way-ul ăla, Lau l-a dat one-way-ul ăla, nu știu dacă l-a avut el sau ăsta a fost planul bun runda. Istoriul lui Kenny nu, ce-a făcut? Parcă a mai crescut în sac? Cred că era doar doamna intervievatoare mai mică un pic. Another hat-trick from HL. What an aim he's making himself in Riyadh here. Amazing performance. Ce-a Not făcut just Kenny? AWP, very handy these pistol rounds. And it's Kaden got the opening frag as well against Bro, dacă ai Boros. avut You think contul that spart would pe be Discord, enough, nu e but vina no, nimănui să absolutely știi că not. This was the cine știe play. ce ai trimis pe acolo, poate le-ai dat scam la băieți. Deci să ai și tu grijă. Great understanding of the scenario, great positioning in general from the squad, and they will tie things up 8-8. Forced by, of course, expected Ah, from șef de Heroic, galerie? as is Aha, e și tradition, vorul really. full Gucci. Full Gucci, Rolex de 20.000 la mână. Nu e magnat Kenny, stați liniștiți, a venit cu iahtul la arabi. So, going for the big picture play here. We'll see if KD can deliver. He needs to find a couple of tags at least to justify. Da, mă, Falcon ce arată bine aici de unul, mi se pare că sunt echipă de... La cum joacă acum, sunt contender la top 20 oricând, să mor. Să mor, oricând. El poate să bată orice echipă top 10 plus la cum joacă acum. Se pare că joacă foarte bine. Și nici n-am echipă de mult timp, am echipă de o lună, adică... Da, mă, scoați 35 de luni azi. Bine am dus la meciul la vida. Da, dar la cum arată meciul ăsta, n-am mai apucăm să ne... Nu mai apucăm să ne jucăm la clan asta, dar n-are nimic. Căcați-o voi, aveți tombolă cu monitor și 3 cuțite. Sunt 4 câștigători care o să fie extrași la tombolă. Ce vă mai doriți? Și premii de $4.000. Ce vă mai doriți? Băgați-o meci la clan. L-am link în descriere, că n-am voie azi, dar... Îl găsiți pe live-ul de ieri. Bun. Someone up there, but Bun. not able to see anything. Body. Gonna get the kill on Yabi instead, and that Zeus is just a distant memory at the moment. This A bomb site is slowly getting picked apart. Shush finding a shot there, but Bravo, he's not băi, getting bă, anything more than that. He tried just to find the bomb. Oh my god. There's 27 seconds, but I don't think he can live through this round, unfortunately. He's doing some damage, but they should be able to hunt him down. Even now, I wouldn't be that worried if I was on the Falcons side. One bullet catching Tessus, and he's gonna be dead. There we go. Long's able to catch him, but there was a moment in time, if there had been another player left on Heroic, Ai it would trofeul have la been tine pe really Mims, ia să mă uit. Well, once again, there's only one round separating these two teams. May I remind you, this is, according to HOTV, the #1 team in the world versus the ranked 104th. And no one thought this would be a competitive game. It's looking likely to be the 2-0 still, but bear in mind it was double overtime affair with the stars of Team Falcon soaring high in the sky. MHL, a magnificent performance. Bă, e marfă trofeul, zici că e un skin de Valorant să mor. Te-l pe pașa, e marfă trofeul aici, mă, chiar e marfă. Poate 3 link-uri, poate trimit oamenii aia cutii. Păi, pe contul ăla n-am terminat opening-ul, mai avem 150 de euro pe contul ăla, poate să trimită cutii oamenii dacă vor. Că după harta asta continuăm opening-ul. Tessus was the only one that had no weapons to fight with, and he's the first one to go down. Yabi, I don't think they were ready, Falcons, for this much of a buy-up on the Heroic side. I don't think I was. No, it's a very cheeky buy-up. They did it on the T side as well. They just feel so confident in these rounds. But it might come back to haunt them. It might do, but it's a 3-on-3 and they're relatively low. Au, e liber full, mă, nu dau seama dacă are au ăla. They're not really sure how this has happened. Canadian hits another shot. And another, they're so low now.
and they're going to have to try and take him out. They'll get the kill, no problem, but the damage has been done, and that's more than enough for Yabi. He'll convert the first, gets the information on the second as well, and this force buy, certainly against the grain. Not many teams will do this, and MHL has just cost himself another 10 HP. That's not ideal. And can he get the plant in? Moare de... He's got to be so careful. I think he still wins it. Okay, maybe not anymore. It's the sort of round they seem to win, even when Cum everything goes wrong. aici, mă, But incredibil. there it is, like you pointed out, like that's the unexpected. You're just assuming you're running into USPs, and Cum that's why they ăștia go aici. for that Da, sort of păi buy, nu I se așteptau suppose. să cumpere așa. Asta când că e bonus buy, uite și ce au făcut. Dau și ăștia bani, nu e rău, nu e rău, nu e rău, atenție, nu e rău. Pentru că dacă iau acum Falcons, poate să ducă bine, bine. Nu e rău, nu e rău ce au făcut. Falcons au 4 arme și l-au să-și ia Galil, cred, sau poate și Amac. E ok, e ok, e ok, e ok, e ok. NaVi începe la 9 orice ar fi. NaVi începe la 9 orice ar fi. Wow, they're getting away with some mad rounds, and there's still a tied-up game. I think that's what's really heartbreaking for Falcons here. If Heroic don't win some of these cheeky rounds, Falcons actually have a sizable lead at this point in time. Oh, they've certainly kept up today. Uite, nici Heroic nu mai au bani și dacă le dau reset aici, s-a terminat ce ai. Body, he can't really justify the drop down. Trying to make things uncomfortable with the Molotov, and it's certainly doing that, but it's going to be sure to open things up. Finds Boros, the danger man. A double kill comes in. 5 versus 3, they don't have to keep committing to these frags, but they're finding kill after kill. The bomb has been dropped. It's looking likely to be a clean sweep, just Launch remains here. And the cavalry is on their way, looking to find this final kill, 10-9, Heroic. Have a great showing there in the last couple of rounds here. That's going to put Falcons in a really undesirable position. Upgraded to 4 AKs behind that round. They've just stolen almost all of them. Oh dear, oh dear. That's so devastating. And it's a full eco now. Unless Falcons are feeling extra spicy, $2,000, they have to take the full eco here. And they'll take a pause as well. And you're right, it's only one round in this game, but it does feel like Heroic, like they have these moments where it's like, oh, they're back online now, everything's going to be fine, but then an absolutely unthinkable round will come through. The 1 Deags will be delivered up. Bear in mind, like Falcons won around in the previous half with what, 4 Deagles, no armor, no nades, all headshots. So they know even with very little they can accomplish a lot. So they'll take the tactical timeout, not only to take the momentum away from Heroic, just to discuss their options here. Now, like I said, I wouldn't be buying into this round. I think that would be a death sentence for the rest of the half. They're going to get $2,400 into the next, meaning they get AKs across the board with basic utility if they don't buy a single thing here. So I think there's a chance to catch their breath. I think they got a little bit frustrated with that round before when they thought they were up against the USPs. I think they maybe got lost in the kind of chaos a bit too much there, just assuming that round was in the bag, but anything but. And thankfully, they do take the full eco here. So just Glocks across the board. You can't even justify a P250 now. That's how bad it's gone. Big grenade, a lot of damage. And relentless Heroic. They sense the weakness. They just want to put more pressure on. Wild spray here from KD, and he's able to pick it up, and there are more targets on the other side. He is ready for it. Quad kill, pulls out the USP, ready to try and see if he can ace this one. NBK is right up on top of him, but he's going to be walking the other way, so KD might just have to relax a little bit. I'm surprised to not see KD hunt for this one. Usually seems to be what he wants to do. She's going to be the one to pick it up, and he needs it. He's only got 8. Da, e greu aici din punctul ăsta. Dacă le dădeau acolo reset la 9-9, era talent meciul. The fact that Heroic are up 11-9. Falcons, no bomb plant, obviously. They can barely put together a buy in this one. It's not going to be the most impressive one, but it has to work. Îți arată că ai 400.000 de... Am 400.000 de like-uri. Nu am 4.000 de like-uri. But they've put on a hell of a show, Anders. They absolutely in terms of letting people know this team means business. This team has stars that maybe ones we're not massively familiar with, but MHL especially. What a clinic he's put on today. Like a star of the future, if you ask me. If they can replicate his performance going forward, like this could be an interesting squad. And if NBK can replicate these kind of performances into the future, I mean, then suddenly the story about the Falcons team is just going to expand a lot more. 4 vitality, da, o să bată de 0 pe mine, bro. We came into this expecting little to none, so I'm just very impressed here. Good trade though, Cadian shooting body in the back. Stown still does go down to the first casualty of the round. 4 versus 4. Cadian making up. Bit of a retreat, doesn't want to stick around out in the yard. That gives a lot of space on the map for Falcons. We'll see if they know what to do with it. Well, that's the question, isn't it? Getting lower control is great, but how do you get that bomb planted? It's actually towards the huts right now.
that flash. Right in front of the squeaky door. And it's all quiet for now. We will have Yabi tucking himself in the heart. This is a very difficult position to clear as well. Speaking of which, Tessa's with the AK-47, willing to take those jewels. And doesn't quite connect, but a nice incendiary will slow them down. Oh, it's the bomb. That might be the round. That gets your buggers. Oh. I saw the look on your face, Henry. Yeah. The Molotov is that's a bit of a problem, but when then the bomb is dropped on the wrong side of it, you're in a lot of trouble there. Lawrence is going to be going down. I think recovering that bomb would have probably never happened. That's a hard one to get out of. Shush and Katie with double kill each, and Heroic another step in the right direction. Just perfectly positioned as well. Well read. They had full control. Game is hard from this point, man. The AK-47 ready to get the aggro, and they're so tunnel vision that position. You'd assume just one player's there. Here's Cadian though with the Molotov drops. He finds the bomb. They're locked out. The pincer towards the lobby as well. It's a beautiful thing, and this is what we're talking about. Heroic on their CT side. You say it's a recognizable style. They always seem to be so active, sacrificing parts of the map to obtain control of others. Smoke just to deny access towards the squeaky door here. 12-9. The Eagles cross the board here for Falcons. But one smoke to work with. Lose this round, it'll be 13-9, and then their time here. That Gamers8 really is limited. It's down to open things up. Body. Lawrence dropped. Boss continuing to impress with his aim, but it doesn't really amount to too much. One kill doesn't do anything for them here. And the problem is playing that aim-based style is very hard to do against a team like Heroic that have 5 players. It works on Mirage, Sanders, as we saw. It works very well on Mirage. But Nuke is just a different map in the way it plays out. And that's why they've picked it, in my opinion, knowing this is a fresh look to the lineup. They brought in star power in terms of individual performance. The former Boros, get him on Mirage, let him off the leash. You can't really be let off the leash on you. can get Secret. You can go down there Cătălin, Heroic de obicei joacă slab primele runde, dar după cumva se demontează mereu. Poate se remontează. Demontează e gen rău. So what's the next play? Well, they might not even be able to execute whatever they had in mind because MBK's been dropped through the smoke. Speaking of which, the entrance towards Secret will be open momentarily. Long's waiting for his opportunity to jump in. It's also really evident that Heroic are not afraid of Boros out in the yard. They are trying to fight him. They're not cowering away thinking, ooh, he's going to be a really strong player. I mean, they probably know how good he is, but they're not playing like they have any respect for him at the moment, and that makes it very tricky. He's not going to have the extra second or two to pick up a second fight. Every time it seems like he's just getting traded out there. He's doing fine right now. He's got 12 kills, about the catching up the rest of the team, but still, they need a lot more, and Heroic aren't giving it any opportunities here. Yabi goes down, so it is back into a 4-on-4, and actually the timing, I think you might have seen the gun barrel there. Tessus walks back into it, but Boris just catching the tip of the AK on the other side. That's a bit unfortunate. It really is. A 4-on-2, the best chance they've had in some time here, Falcons, and Lawrence has flashed himself, unfortunately. Second flash available. Manages to exit the vents, and with 40 seconds remaining, it looks like it might just be a CT save here because they don't have much to do with this scenario. It's Cadian and Stown. Stown at least exploring the options here. If he finds a quick kill towards main, you never know, and there is an opportunity to get one, but starting to peel off, I think Cadian is already elsewhere. He's towards ramp, so yeah, it doesn't look like they'll be going for this one. Falcons once again finding double digits, which was just the absolute top end in terms of predictions coming into this one. We thought if they get double digits, they can leave this tournament with their heads held high. They got double overtime at a game they should have won. They had the 15-13 lead. At 15-13 Da, uite, aici nu e bine că pierd arme. Ăștia își permit să pierd arme. Mamă, ăsta avem pe ea, o zi pe ăla, nu prea e bine să pierd arme, dar asta este. It's down, holding on to the AK-47, probably gets this kill, and he does. Boros got dropped, just to know that. Aoleo, nu e bine deloc, au luat o rundă și a rămas unul singur în viață. Se ridicea vânat aici Boros. Ce aia mă ia Falcons, dar dacă au pierdut toate armele aici, trebuie să rămână cu 3 în viață măcar. And there's so much money for Heroic. I think I saw $14,000 on Shush. Ce mă, Heroic au bani, dar gen Falcons nu trebuie să piardă toate arme aici. Uite, Maybe he can make it work. Here's MHL though.
Still a good performance here on Nuke, just not as electrifying as he was on Mirage, perhaps. It's been a lot more tricky on this map, but yeah, he's maybe someone to look for. Ooh, a chance for KD, and a good one. A second shot rings out, but so far he's taken all of the damage down to 50 health. Body just trusting in himself to be able to land and kill, but ducking up for a second time. I thought he was going to get his head blown off. Trebuia cu Stay Home să avem alerte noi. Okay. După ea și aparent. Long's getting shot in the feet there. Hai că bine, mai am un pic. Îți faci un an de când am anunțat grafica nouă. It's okay. It will be done. That's the prediction, Henry. We'll have it sometimes. Yeah, in terms of the money, you're definitely on point. It will be guaranteed series point, and then they need 5 rounds in a row. I just don't think that would be possible. Like I said, you know what? I'm trying to be more optimistic this event. Let's retract that statement. I think they can win this round. I still believe. 5-on-3. Cadian, not aware of a player going towards hell. So this is the moment. Boros, if you're going to do anything in this map, this is the moment. This is my guy right here. He's going to step up. He's going for the big play. He wants more. He wants the huge play. Oh, did he get spotted? I don't know. Jabi was holding it. That's a little bit of a surprise. He comes back out. He knows the Cadian is out here somewhere. He's looking for the shot, but unfortunately, he's put out before he can really catch fire. It's the kind of play he had to make the run. Yes, he had to do something. He couldn't just get one kill. Dar s-a uitat Heaven, incredibil. If he gets the double there, you never know. MBK, incredibil, uite, și acum nu am bani. L-a uitat Heaven, nu pot să crezi. Dar n-arată o echipă, n-arată o echipă. Puteau să-și bată pe Mirage, mă, ce ai, puteau să-și bată pe Mirage. You could go all in, you could go Galil's, Tech-9s, an AK-47, but it really would be done at that point. I'd say go for the half buy and you're going to have to aim for 5 in a row. That's kind of where you're at. The full buy here, I just don't think it'd be strong enough unless you did the full upper execution like Heroic. That's maybe your only play. There's no, I think, right or wrong at this point in time. It's just you're so far behind in terms of the momentum and in terms of the rounds that, yeah, you just have to try and go for it one way or another. De ce s-ar uita Heaven? Mie nu știu. Oh, they're going for it. Purchasing behind, so they've made their choice, Henry. They want to either try and see if they can Cadian acolo și cumva se uita la Heaven. upset the whole situation or go out with a bang. L-a văzut Cadian, ok. I don't hate it. They're going to have to provide some fireworks here. Mac-10s, Deagles, Păcat, dacă făcea play aici Boros. Pretty good utility. It has to be set-piece gameplay, though. They need to explode into a part of the map, try and get down to that lower bomb side, potentially. Well, here we go. So Wall of Smoke's very early on, so this is a call out of spawn. Oh, but it was one of those smokes denied by the Molotov, so... And they've missed... Well, I don't know what's going on there. There's a smoke on T-spawn. T-roof, sorry. Definitely a couple of things have gone wrong. So, like I said, it had to be the set piece. When you see a smoke like that, your heart just sinks. You just know, okay, whatever we thought we had in mind, it's already gone wrong. Okay. Is here. Look at that. He's going to distract everything. They have Molotov to get rid of it. Cadian is going to be going down. He recommits to it, but nobody knows about Tessus. They are looking at the box. They are aware that something could be up, but no one's really actually checked it. And Tessus, good for the kill, creeps out on the other side and takes down Body. It's disastrous. He's back for a third. Finally, they put an end to it. But this was their ticket to win the round. Kill Cadian and move on to try and get that outside control. Now, instead, they're back into a 3-on-3. Still possible they can win this, and after quite a clumsy execution, it's surprising they've even got an even situation here. 40 seconds remaining, vaulting up and towards heaven. Yabi wants to reclaim the ramp room, get some information, go for the backstab. They've actually left both bomb sites open here. And of course, Falcon's not aware of it. 30 seconds, it's down towards outside. Shush patrolling main, there's only a Deagle there as well. It's MBK. Not going to be pushing any further. He's holding for the rotations with his Desert Eagle. Yabi's dead. He should be able to get this one surely, even with the Galil. Just on the ladder, the timing might be working out against him. Boris, you got to go back and check it here. MBK's gone down, and that distracts his attention. One shot from Josh on the other side, able to pick him up. And MHL 1 versus 3. AK in hand, but locked in this corner with just no teammates left. Stown will be the one to get him down, and they have kits on every single player. They're going to be fine. 15 on the side of Heroic Falcons. They got so close to winning this round. Now, I just want to say, maybe there's some sort of like 300 IQ play where they've dropped an incendiary on the T-roof and denied a smoke somehow. I don't think that's happened. I've never seen that before, but they still recovered it and managed to get the bomb planted and have a 3-on-3. So considering the buy they had as probably the best outcome, they were set up for a clutch. It didn't work out. Boros was just
teased toward that heaven position. Like, great discipline from Yabi. Like, no, he can't really do much until his teammates really sell a proper distraction. And then, of course, when he's looking toward the ladder, that's when Shush strikes, and now 5 rounds in a row. AK-47s, Galil's, and bare bones utility. Heroic look like they've done enough here. They've guaranteed at least overtime and fighting now for their tournament life. Bear in mind, one more round and they are removed, and its body that will be dropped first. 5 on 4 in favor of Heroic. What a good sign. 5 in a row is what they need to stay in the tournament. Well, they are going to be sent packing. Heroic are going to reaffirm their position as one of the toughest teams in the world to bring down. Stound's going to be taken up Boros now. 5 versus 3. It's fallen apart rather more quickly than you would have wanted here. Long's been the star performer for the team right now, but they know where he is. And the AWP just closing the position against him. Guaranteeing and the MHL shot. down. He just wanted to make sure I'm not going to miss this one. This is the most important shot of the game so far. And ladies and gentlemen, it looks like they have done enough. Heroic will be taking this one at 2-0. We say goodbye to the Falcons and a glorious performance. Bear in mind, no one expected them to even get close to even. Bă, chiar îmi pot să zic că au jucat rău, ești nebun. Chat, pun vot acum. Ce vreți să facem până la 9? Terminăm opening-ul. Mergi la clan. Da, unlucky. Bă, n-a fost așa rău la 20 cu 31, 080 rating, n-a fost așa rău, sincer. Votați, chat, votați. Urmează să ne uităm aici. Trebuie să văd cum a jucat pe că a jucat bine. Dar nu s-au pus stațiile, zona Game Legion aici. Că și Volt jucase pe răzro prima hartă, uite 071, dar pe a doua 1.14, a jucat bine pe a doua hartă. Uite-l pe Isaac 38 cu 25 prima hartă. Și pe a doua tank. Ce ai mai Isaac? Da, te hara nilă, nigălău, ești nebun. Uite 35 cu 24 și pe a doua hartă 25 cu 11, dar impact în continuu. Cum e cară, mă? Cum e cară, mă, Nilan, mă? Ia, la clonul aici cine a spart? Perfecto. Axile, mamă, slab axile. Și erau acolo. Fnatic și ei acasă. Aici Ziv 21 cu 10 și pe harta asta slăbos 14 cu 10. Hai, unul s-a pus aici stațiile. A, da, ia 1-0-0 out. Maniac. Pana mea, a fost acolo, uite, 087, 090, 091. Still. N-a fost rău, ești nebun, chiar au jucat bine, să mor. S-a părut gen peste așteptări, chat. Chat, nu vi s-a părut peste așteptări Falcon, sincer, adică... Bă, frate, dar prima cutie după un meci este norocoasă sau mi se pare mie? Băi, frate, băi! Ce mănânci, mă? €4,90, nu e chiar așa norocoasă. Două secunde să pun un timer. Ce dată i-ați, mă, 16-8-a? Să vadă lumea timerul mare. Asta, frate, că e suficient de mare, hai să nu exagerăm.
Poland vs Simple. Să schimb muzica. Stai că am dat shuffle, na. În timerul lumesc o să întreb pentru ce e timerul. Bă, frate, hai să lăsăm așa totuși un pic. Poate se prinde și lumea, gen să devină și oamenii mai perspicace, nu e chiar așa. E rupe actoria cu întrebările de cultură generală. Eu, mă? Mai că eu. A, vezi că n-am fost rău, nu mai suferiți la clipul ăla lui Shelly. Chiar am fost bine rău, nu mai suferiți. Hand wraps, spruce. Ce mă? Ce mă nu sunt alea, mă? Sunt doar 32 deschise până acum și cred că există aici, nebun. Care crezi că cel mai bun din România? Care se supără mai mare, băi, canaliu? Salut, Nicușor. Băi, Nicușor, băi, am văzut că te-ai certat cu Hyman. Ce s-a întâmplat, mă, frate, mă? Am văzut că ai zis să ajungă youtuberii la sapă de lemn, să dă alea aici de bun. Vorbe spuse la nervi. Am păcat. Cine deschide mai bun? E clipul lui Shelly până la meci? Păi fiți atenți, cât are clipul lui Shelly? Cred că are vreo jumătate de oră. Mai avem 100, mamă, dar mai avem mult aici de deschis, mă, chat. Mai avem 185 de euro. Nu știu dacă terminăm. Cred că ne uităm la clipul lui Shelly în pauza dintre meciuri, sincer, vedem. Sau dacă nu, mâine avem timp. Șapte. Am mod la Heaven, sunt prieten, ok. Ne uităm și la clipul. Avem, bă, terminăm opening acum. Terminăm opening-ul ăsta, că îl terminăm până la fix. Și după la pauză ne uităm la NaVi cum vine. Măcar licurile de pe Inferno să le vedem iar. Bă, frate, ce vrei să facem? 7 lucruri deodată? Nu vrei să fii și fie mai chill așa? Nu vrei să fii și fie mai chill? Zici pe contul tău, nu, pe contul nu e abonat. Dar deja ne-a dat un talon de 1300 de euro pe contul ăsta. Hai să scoatem. De fapt, mai las trading cu acolo, mă, dacă vrea cineva să trimită cutii, mai las trading cu. Și pare de Italie e marfă. Mie-mi place arta. Bine, nu că e ca și cum o să mă joc, adică arată frumos, colorat, culori vibrante, dar nu e ca și cum o să mă joc, sincer, adică, na. Că e de publică. Eventual joci un meci de șac, da, hai că joc. We can touch the sky. Give it to me. I-au bătut și Vitality, mă, chat? Pe 7, easy. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Și mai avem niște recoil, dar stai să vedem. 5 bucăți. Dă 3 link-ul. 3 link-ul e în pin comment. Cine vrea să trimite aici pe contul ăsta cutii să mai salvăm chei și de alea aveți 3 link-uri de scriere. Nu pot spune link-uri pe cea dacă ești membru, nu. Trebuie să fiu moderator. Nu începe mai repede, să mai repede, nu, că trebuie să iasă băieții ăștia de pe șină, să-și facă ei setările, nu. E pauză de minim jumătate de... Adică și dacă ar fi fost să înceapă ASAP tot, având în vedere că meciul a început la și 10, e maxim să fi început pe la fără 5, fără 10, dar o să înceapă la fix, că așa e la SL. Încep la fix meciurile. E la fix, îmi vine și mie o pizza mică. Să mă bucur de meci. Poți să mă spăr mai mare dacă sunt mai mult, da, frate? Da, mă, Toader, am înțeles că
50 euro, my friend, 50 euro, easy. Salut, talonul câștigat. Uite-l, frate. Asta a picat. Nu apare training cu mine, apare decât sondajul. Dai că opresc sondajul, poate va apare pinul. Gata. Asta a picat. Deci pentru băiatul care a zis să schimb alertele, bro, o să le schimb. Au rămas așa pana mea. E ok. Am înțeles că deranjează, ai scris de vreo 3, 4, 5 ori. O să le schimb, bine? Puteam să le scot, să nu se vadă, dar au fost acolo, lasă-le acolo, că nu deranjează pe nimeni. Aproape Fire and Sun. Există Fire and Sun, există doar Fire and Ice. Nu se lasează CS2? Nu se știe. A picat cuțitul pe live, da. Da, a picat pe live. Am și TikTok pregătit, o să plece și ăsta. O să plece TikTok-ul imediat. Se niște breakout, e foarte scumpă cutia și n-am, adică de 150 de euro decât să cumpăr 10 breakout să le deschid, să dau 130 de euro pe ele să le deschid, mai bine iau cutii mai ieftine și deschid mai multe. Sincer, ca la prestație la Shelly o să ne uităm și noi la clip. Bă, parcă m-am descurcat bine, mi-aduc eu aminte. Uite, am mai trimis Renki, cred că niște cutii sau ne-a dat țeapă, ia să vedem. Perfect. 7 euro cutie. Da, nu e foarte scumpă cutia, n-are sens, e scumpă cutia. Bă, sincer, nu știu de ce cred că o să ne picem unul, știi, de o să deschid Snakebite, pentru că... Uite aici. Simt așa, nu știu. Simt așa ceva, o afinitate, nu știu de ce. Bun. Simt eu așa. Am primit? Da, am primit parfum. Am primit cuțit de 1300 de euro. O să-l pun... De fapt, stai mă, că urc și TikTok-ul, stai mă, că nu cred că are treabă dacă urc două deodată, că... Na. Gata, l-am pus și pe ăsta. Mai bine Revolution ca voice-urile? Nu contează, e mai ieftină cutia asta, asta e treaba la asta, e mai ieftină cutia și na, contează. O să vă pun imediat în momentul. Că l-am urcat pe TikTok acum și vă las link acolo în pin dacă vreți. Vă las în pin acolo dacă e. Am câștigat Falcon sau Heroic? Heroic. Da, au jucat bine rău Falcon, sincer. Chiar au jucat bine rău. Video cu Simple când m-au chemat vreodată la Face, nu știu. Live și pe TikTok? Nu sunt live și pe TikTok. Bă, sincer. Bă, având că facem opening-ul ăsta, cred că aș putea să dau drumul la un live pe TikTok scurt. Ca să se mai strângă lumea pentru meciul lui Mihai. Că la opening și la de-astea nu e rău, ia asta așa un pic. Chiar nu e o idee aici, de 40 de minute așa scurt. Chiar aveți dreptate, ești de mult 2 minute, dacă mă scuzați și pe mine. Dacă mă scuzați și pe mine 2 minute. Mai bine Revolution că au voice-urile, am mai citat mesajul. Uite, aici lumea zice că, dom'le, bagi în seamă doar membrii, doar alea. Minoel, abonați-ne, scriu pe chat, scriu doar bine, și mulți membrii de astăzi, dar na. Dar și face TikTok-ul ăsta, live studio ăsta și face update în fiecare zi, jur. Dacă e posibil așa ceva. Start.
Stați așa un pic, chat, că pregătesc aici un stil mai așa. Oh. A, dar n-am cum să fac ce am vrut eu să fac, lol, what the fuck, sau? Oh, oh, oh. Două secunde să văd dacă merge ce am încercat eu să fac aici. Ah, uite-mă că merge. Stați mă, chat, că m-am băgat la creație rău de tot. Dacă vedeți ce am făcut, scuze că v-am ignorat un pic. Imediat m-am băgat rău de tot la creație. Am făcut ceva aici, dar n-am mai făcut niciodată. Opening înainte de NaVi FURIA, gata, scuze. A? A, dar nu merge, nu se vede. Sunt prost rău de tot, ești nebun. S-a blocat și aici, nu? Hai că am dat direct end live. Nu știu ce m-am băgat eu la creație cu de-astea. Scuzați-mă. Asta, altă dată. Gata, chill. Deci ăsta se vede, web-ul nu se vede, da? O, că face și web-ul să se vadă, scuze. M-am băgat la creație, am uitat să fac o chestie, ia. Gata. Scuze. M-am băgat eu la creație, nu știu, am uitat să fac o chestie de asta. Chill, gata. Gata, nu, am încercat eu să-l fac de la vertical așa, știi, dar nu m-a bătut prea tare, n-am reușit să fac nimic. Ce comentarii la descrierea PC-ului, mi-e frică să le citesc. Ești nebun. Gata, scuze. Am încercat eu să fac cea, dar na, mai bine mă băgam la creație, ești nebun. Lasă, că mie. Am vrut să mă bag eu la creație, dar mai bine nu mă băgam, sincer. Frumos TikTok cu viața aia, v-a plăcut, mă? Se vede și ăsta al doilea? E live și ăsta al doilea? Da, uite, stăm în două. N-am chat că pentru ăștia care ați întrebat de... Uite, vă pun aici în pin comment ăsta aia. Uite ăsta la ăsta e... Cuțitul, na. V-am pus ăla în pin dacă vreți să vedeți momentul. A ajuns? Chat, mă duc să-mi iau și eu mâncarea, bine? Mă întorc imediat. Deschizi tu? Hai, o deschide Alexandra, chat. Deschidem unul cu 3. Salut, Zeca. Bună ziua. Ziceți și voi ce combinație
3 cu 7. Cheia 3. 2, 4. Asta e, nu? 2, 4, 7. Asta e. Da. 4 cu 2. Cutia 4, cheia 4, cutia 2. Hai să vedem. Oh, nu, a trecut roz. Maroz. 2 cu 3. Ok. 7 cu 1, nu mai avem atâtea chei, cred. Fără Robert. Da, mi-e frică de cameră, nu sunt obișnuită. Deci îmi strigă ăștia pe Discord. Teamspeak, pardon. Iubire, vină la calculator că nu mai pot să stau. De ce? Că aud numai. Gata, chat, am venit. Vezi care e? Ce? Ai deschis ceva? De ce spawnează tot chat-ul 1 cu 1? I'm here, boys, I'm here. Nu. De ce? Vrei să... Uite-l. Liquid versus, cred că ens. Cred că ens. I'm not sure. I'm not sure though, but I believe NC. Bă, frate, dar chiar așa nu se poate, mă, să-mi dea și mie, măi, frate, măi. Dar? Adică? Ah, te pup, Ferdi. Arată chiar drăguț. Poftă mare. Și de astea mai avem un chat. Bă, insist cu snake-urile astea, mă, chat, mă. Insist cu ele un pic, că simt eu, ești nebun. NaVi începe la 9, da. Oh, l-am dat. Bă, uite-l pe Zeca 20 de gifted. Bă, ce zi frumoasă de gifted member, să moară Jana. Ce zi frumoasă de gifted members, incredibil. Ce zi frumoasă de gifted members, incredibil. Te pup, Zeca, mersi frumos de 19, bine. Zeca mai dă așa când de o dată pe lună ne aruncă în aer. Mai cumpărăm 20, că oricum am la 20. Cât mai avem? Avem vreo 30 de cutii. Chat, cred că terminăm opening-ul ăsta și înainte să înceapă meciul NaVi prindem și voi, scom, sincer. Ce sticăre de la Paris îți plac, te pup, ăla cheia. Bă, nu știu, nu am luat așa din toate, adică am luat din toate. Am deschis, dar nu mi-a picat ceva gol sau așa, nu știu. Nu știu ce să zic. Cred că pana mea alea cu Mihăiță, nu? Dacă tot a ajuns în finală. Let's say, adică cred că tuturor ar trebui să ne placă alea. Bine, acum. A păcălit în sfârșitul, păi trebuia un frate, mă, la un moment dat. Da, noi chiar am avut o în final la Major care începe imediat.
Crezi că o să fie top 20 pe ranul ăsta? No. No. Imestoria. A, se juca niște de la? Niște air hockey de la? Sau ice hockey? Nu se știe cum să evolueze cutiile, băi, poate să se scumpească, poate să nu se scumpească. Nu e nimic bătut în cuie. Crezi că meu să aibă performanță mai bună în această seară? Eu zic că se joace mai bine azi, dar nu se știe exact ce și cum. Nu pot zic că a jucat acum neapărat rău, a jucat poate sub așteptări, dar a avut foarte multe momente în care a avut impact, dar și multe momente în care putea să facă mult mai mult, clar. Dar o să fie improve, step by step. Te uita la NaVi.com? Nu, o să ne uităm acum, că terminăm astea și mă bag să și mănânc cât ne uităm la NaVi.com, că mi-a venit și mie pizza. Prime că este bună de cantar, da. Bă, nu știu, eu zic că se joace bine NaVi cu FURIA, dar oricum o să fie, mi-și greu rodul tot. Presiune pe NaVi oricum FURIA, se fapt și pe FURIA, că și eu jucat și ale rodul tot. Single best of 3, de-aia sper să bată, să joace și mâine. Talon la Marble Feed nu e al meu, că nu-i pe contul meu. De calorii mănânci zilnic, nu știu, cât de mult pot. Nu număr caloriile și plus că oricum dacă le-aș număra, n-aș ști exact cât ești. Adică dacă mă duc și la sală și la fotbal într-o zi, oricum ar 2600 de calorii doar la sală și la fotbal, deci. Ai zis cum au trecut 6 ore de live? Ai simțit, mă, frate, mă, dar am avut noroc că m-am mai ridicat să mă duc, am făcut o cafea, m-am dus de vreo, am luat un, am ridicat o comandă, am mai dus acum o comandă, m-am mai ridicat să mă duc la baie, adică când mă ridic așa trece timpul mai repede. Mă, încă 20 de gifte de la Zeca, te pup, să rămână mult rău de tot! Mamă, ce se întâmplă, mă, frate, bă, cu gifte-durile astea? Au fost 106 de membri doar gifte, deci un gifted în continuu, gifted în continuu. La kilogramele tale nu l-arzi nici 800 la sală? Păi băi, frate, ți-am zis că ar 2600 cu tot cu fotbal. Sau n-ai auzit bine? Gen, și sală și fotbal. Mai auzit? N-am zis că ar 1600 la sală, că n-am fost să ar 1600 la sală. Dar la 2 ore de fotbal plus sală, eu zic că cu 500 de la sală și cu 1000 și un pic de la fotbal, eu zic că se duc caloriile. Bun. Tot mă cu snake bite. Asta să vedem câți bani avem, 41. Eu zic că dacă luăm 15 e ok. Nu știu, ar putea să cumpăra prea multe, dar poți să te mai super pe mine. Ia ne ajunge. Mie matematica mea se ia creierul ăsta, niște mone, fix la limită. Că nu mai aveam bani de cheie. 500 de kilocalorii la sală cât stai? 60 de minute, nu? Și chiar vrei să iei membru, nu așa? Fix acum când ai primit de la Zeca? Fix acum, mă, frate, mă. Voi să aveți timer pe ecran mare, aveți scris pe ecran mare. Cred că o să-mi fac un tatuaj în frunte când o să joace NaVi. Poate nu mai întreabă lumea când joacă NaVi sau la cât joacă NaVi sau... Bă, frate, bă, dar efectiv scrie în titlu, e pus în colț acolo, e pus timer sub astea, nu înțeleg, băi, frate, băi. Părere n-ai Mercurial, Superfly, Nine Club, Multiground, Football, Boot pentru... Mai aveam, mă, multe nume, nu știu, bro, chiar nu știu cum arată. Bro, nu mai vreau, adică dacă vrei să-ți deschid mâine, acum Locoman... Astăzi, sau mă rog, nu știu, aș mai putea să deschid în pauza meciului lui Mihai, dacă e. Dar nu garantez, dar cred că cel mai bine ar fi mâine.
Cred că și mai bine ar fi mâine, că azi am deschis deja pe un cont de 300 de euro să nu ne să nu ne irosim tot norocul. Ar trebui să-l pui lângă web, că mulți nu se uită pe ecran. Nu e problema, credem, unde e. Nu e problema unde e. Nu cred că problema e unde e poziționat ăsta. Problema e de... Faci-mi far dacă vezi contul, de ce? Ai skin-uri marfă pe el sau ce? În 5 ani pe de Academia Jackin, nu știu. Nu prea am încredere în copiii români. Sunt cam instabili așa. Cam instabil copiii români, nu știu ce să zic. Adică, pana, nu știu diferență între copii de 16 ani în Danemarca, copii de 16 ani în România. Prea au cuvânt ai noștri. Da, mă rog. You never know. A picat ceva, un talon de 1300. Da, bă, frate, aveți în pin comment. Nu vă apare pin comment, acolo scrie cuțit. Scrie cuțit. Trebuie să lăsați și un like dacă vreți. Skin de 230 de euro momentan, adică. Nu, un skin de 1300 de euro a picat. Și am insistat cu mănușile astea, ca să-i facem set frumos, dar nu a fost să fie. Cristian, să știi că nu e bună gluma aia, bro. Nu e bună gluma aia, să știi. Ne uităm gratuit la concursul ăsta, nu e ok gen ce scrii pe chat acolo, ca idee așa pentru tine. Te pop Zeca, mersi frumos de 20 de gifte. Băi, dar 60 de gifte și Crazy rău de tot să mor. Jur. Mamă, și Chisame și-a luat singur. Boys, ăsta a fost contul. Ca idee ce a picat pe contul ăsta. Ăsta, talonul ăsta. USP-ul ăsta, USP-ul ăsta field tested a picat. M4 ăsta a picat. Galil. Și cam atât. Ăsta, Galil ăsta. Și de-astea mă. Eu zic că un cont ok. Nu poți să te sferi neapărat. Natus. Vinsere. Hai să vedem niște voice comuri. One, two. Under, two. Nice, Alia. Nice. One team short. One Edward. Careful, trail under window. Edward, last. Save armor, Joe. Yeah, I'm trying. Try. Man. Nice, Alexi. Nice, Alex! Good approach. I flash mid for you. That middle and con. One short. I'm coming mid. Some Sasha. Yep. Small. Wait. Nice. Planting for sure. Here two. One more, I think. Kerrigan. Yes. He bugged, yes. He's in B-hubs burning. You got this. Does also die to the fire, so things get a little weird with the fake plant. Oh, simple. You put him in a clutch, and he just picks Brokey. Kerrigan stopped the bomb, but there was still time and there's still health. There is always still health for Simple to close this. Nice! Хорош. Джельчик, молодец вообще, блин. Шорт-топ. Paper slope. Can of corner. City. That's city. Nice. I'll slope close that. Window. One city. One is window. One dead. And window. Nice. What a fucking round, boys. Fucking destroyed, guys. Good job, guys. Let's fucking go. It's back. Quick, kitchen. Rotating kitchen, boys. I'm low HP. Nice. He can be backside. Wait. I'm only backside. That connector. Most likely jungle. Like shot at default. You still default. Nice. I'm netting him back. Rob's dead. Default. Nice! Kobe! Woo! Nice! One guy maybe close shade. Connector. One. Stacks! Kill him! Go. Stacks short. Boys, stacks short, market. Take blind bomb. Okay. No, blind bomb after. Short market or city. South. Default. Nice. Planting default again. Go. Fuck. Connector. Close. Nice, boys. Sorry, GL. No, it's all good. All good, you went with the flow. Blink city. Sandwich. I'm gonna clean city. Default. Take it. Default city.
Let's pick city. One After more that. City. Nice, boys. Nice call, Alexi. Oh my god, Alexi. Mid out. That. Go back and flash over. That. Flash style. Flash it over. One more, two more. Low, left side. One more. Yes. Cum s-a bucurat simbol aici, bă? Mid out. That. Go back and flash over. That. Flash style. Flash it over. One more, two more. Low, left side. One more. Yes. Yes! Nice. Low, left side. One more. Yes. Nice. Man, Eam, you're best. Nice. I'm gonna kill one Good more job, if I have more Good job, bullets. Gel. Nice. Man, Eam, you're best. Nice. I'm gonna kill one Good more job, if I have Gel. more Good job, bullets. Gel. Nice kills, boys. The Molicon taking connector. I smoke feed. Nice. It's only alone. I watch No, him. one more. You hold it. A zis it's only alone? A zis, mamă, ce înseamnă să nu fii nativ, ești de mână, it's only alone. The Molicon taking connector. I smoke feed. Nice. It's only alone. I watch No, him. one more. You hold it. I think they're in my B smoke. Nice. I think they're in my... Nice. Both. I have short cross, okay? I have short cross. He's not mid clear. Rob No. square. Nice! Pop. Blind, full. Deep off. Nothing short. Are they out? No? No. Back 10. Leads out. Out. One more. 1 HP. Wood. Touch it. Low. He's in. Nice. Sorry for info. No problem. All good. Fuck. Tick, boys. Nice. Close one coming. Need help. Need help. One more Mid. close. No, Mizzy. Both. One more. One is low. Still alive. Yes, smoke fading soon. Smoke faded. Nice! 6 shots. Take it. I'm on the toilets. Uite ce info, da Mihai aici, ești nebun. Fii atent. Both. One more. One is low. Odată stay live aici. Smoke fading sunt, zice aici, l-anunță pe gel că o să-i treacă smoke-ul la lui din bază să se pregătească să facă play și după care l-anunță când trece smoke-ul, ești nebun. Creier, să mor. Smoke faded. Nice! 6 shots. Take it. I'm on the toilets. Get under. I'm going banana Sasha. Short in under. Up under. Picking you. Just Picking you. Out monster. Monster and short. I have monster. Okay, hold it. Monster out. Flash and barrel. He saw me. Banana with all. Alexi needs help. Nice. He's out. Nice, boys. Nice. Win piece. Flash. I'm under. 3. Let's go. Alexi. That's him. I'm going bank. Careful. I'm banking the smoke, taking fade. Pick on Alexi, someone bank. I'm blown. Yes, I cannot. Nice. Stairs last. Nice fucking round. Nice flash. Stay focused. Left, flash left. Don't see banana. Toilets, IV. Toilets and bank. Nice. Toilets. He's net. I'm planting. Stairs, Chelsea. Still toilets, boys. Dead. Nice. One out stairs. One more stairs. One more half. Chill. Let me play. Watch outside. Yes. Nice! Nice. Good barrels. Take space, you sick. Dead barrel. TT. That's it. Nice. Counter in, fella. Bam. Boom. Good job, guys. Heaven. Nice. Wins. Nice. Counter in, fella. Bam. Boom. Good job, guys. Heaven. Nice. Wins. Nice. Who's last? Last upper. Broke you up. Yes. Bă, cum e simplu ăsta, bă. Sorry, guys. Cum e simplu ăsta, trăgea poartă, bam, boom. Evan, guys. Win. Cum a zis acolo scurt? Win. Gen câștigați. Gen win. Bă, sorry, guys, sorry. Fucking go. I failed short, baby. Take together short. Boosting, I think. Mi-e costică, bă, nu dai. Boost. Baby boost. I'm blind. I killed him. Flashing. Popping monster. They did flashes. Out. Dead. Nice. Out monster. Monster's dead. Op last. Last AP half last. HP. Bro. Half HP. You I'm first holding on me. myself. Wait. Ima can't play. Flashing. Not sure if it's good. Be careful. Let's see. Push him out. Smaster. One One HP. HP. One HP. Nice! Nice, boys. You can Dead smoke. upper. Yes, I'm gonna smoke One more cave. cave, I think. Here. One here. Down. AB cave still. Nice. Dead Nice. one. Donut inside. No time. It's fine. Nice after upper last.
He was down. Nice, Sasha. Nice fucking round, boys. Banana. Yes, I can flash. One HP one. You want flash? Two more. Flashing. Two Coming. Help. I'm coming. I'm picking short this time. Nice, Alexi. Don't see. Netting as well. Just take good angle, Leoha. Nice, Alexi. Bă, primele cuvinte pe care le zice Bit în communication sau mi se pare mie? Fiți atenți! Alexi, don't see. Netting as well. Just take good angle, Leoha. Just take good angle, Leoha. Bă, frate, am mai zis ceva Bit până acum, nu fac catering. Am mai zis ceva Bit până acum fără catering. Am mai vorbit la început și a zis, nice. A? Dă-i mi-ai făcut restul echipa adevărat, ești păi da, măi, mă rog, și Alex a jucat internațional și așa, și GL, dar Dime chiar dă mult info, da. Am mai zis nice și good. It's fine. Nice, Alexi. Good job. Can I take somewhere? Very important. Oh, și aici mai e ceva, nu mai speriți. Nice, Alexi. Good job. Can I take somewhere? Very important. Can you take somewhere? A plecat. Nice. One more. Both. One planting default, one is... He heard you. Holy shit, bro. Nice. Go ahead, boss. I'm flashing long. Drive. I'm flashing long. Two more. Wait for Alexi. Watch my long. Yes, I watch. Let's I'm push, going come. together. I'm short. Nice. You want off, Sasha? You want off? Nice, Sasha. Okay. No. I'm going with you. They're dead. Bomb there. I'm with you. Down. There's some holding. Nice. Hide. Bro! Oh my god. Go. I'm gonna pick donut. Push, don't. Kill him. One more donut should be. I watch a triple Kill alive. side. Yes, he's in smoke. Side, in the smoke. I don't know. In smoke. Nice. 160. What's that? One more. I think one more. Sasha has next. Sound. Nice. I'm blind. In the smoke here. Okay. Push there. Plan through smoke. Did they push? Do you want to be short and long? Just 1 second. I Come here. Wait. Nice. Come here. Long. His shadow hiding. Nice! Good job, BM, bro. Let's go, boys. Yeah, out. Two out. One box. Dead. Nice. Dead. I'm Molly. Yeah, above there. I know two. Maybe out. Both. Last one on side. Coming now close. Nice! Take case, bro. Gel, you have... Mamă, ăsta a fost meciul la prost, ă? De... Smoke one. Nice. Sure. Some. I have a main. Close. I pick the main. Hey, donut. Nice! Take AK. Yes! Nice, Take Valeg. AK. Nice double kill. Thank you. Doing Mola. Pillar. Doing wood flash. Nice. Boom. Deep. They pushed. Holding deep. Good flash! Boom! Nice! Pillar. Doing wood flash. Boom. Deep. They pushed. Holding deep. I smoke short, chill. We I just have chill. Long. I have your hand. Long dead. I'm only chill. Do you have long? Nice, you Gel. stick. Nice, man. Nice round. Go, you stick. Sasha still has K. He's dead. I'm watching window. One more. Two planting short. Come with me. Long inside. I have. That one. Side. Holding side. Nice, Nice, Valeg. Yes, I think My it's smoke fine. fading with donut. Close donut. Two. Try. One more. Long close default. I flash Brocky. Close default. He's on the box. Dead. Nice. Default dead. Donut. Donut. Nice. Vent, boys. Down vent. The dark. Nice. One more AC. I open door. AC. I'm pushing. Out. Heaven. Still walking towards the C now. Nice! Te pup, Sirgule, mersi frumos de 20 de gifted! Alexi B going for run, Simple trying to play off a bit. The MP7 comes out, jumping as well. Really making sure he's dead. All right then, things getting a little more exciting. There's an AWP on the floor. There we go. 25 seconds, can't focus on it too much. All right, Simple, hold on a second. Things are getting scary. Let's go, boys. 8 is fucking good. Outside peeking with op. Sasha, outside peeking op. Dead on main. Outside peeking op. I smoke door. Red. Yeah, I'm holding rain. Dead. I'm going down. On site. Dead.
Planting. Nice! Flashing. Te pup, Silvele. Bă, ce se întâmplă, bă? Și Zeca, și Silve. Ia, Alexandru. Come short. Nice. Dead under. Get monster. Device. Don't see more. B. You see come. He's on B. Take me, I'll jump. Dead. Nice shot. He's behind. Wait. We have monster now. I'm gonna go right side. He's low! Nice! Nice flash, nice flash, You bro. fucking beast! Tick Ima. Nice flash, bro. Nice. One more shot. Flashing behind. Shot one. Nice. You can be one way. I'm holding on barrel. Ce-a zis? Flashing behind. Shot one. Nice. You can be one way. I'm holding on barrel. Nice. One more shot. Flashing behind. Shot one. Nice. You can be one way. Ce zice, mă, aici? He can be valley sau ce zice? Ale, ce zice? Valley, ce ăsta? It can be 1A. Ah, he can be on A. Ah. I'm holding on barrel. Dead on barrel. Pillar, both you, pillar and shotgun. The pillar last. Where? Sotka. I'm full blind. Both you, pillar and shotgun. The pillar last. Where? Sotka. I'm full blind. Take him. Pillar. Master. Wait, I flashed. Nice round. Boys. Playing rotation before they secure the site has so much work to do now. 2 more to go. AKs for all concerned. There is a flash for Buzzer, but can he actually do this? He's got to touch the bomb, Buzz. He's standing on that bomb. Not defusing just yet. Holding a kit. Now just touching the bomb. Imma, a non-believer. That's right. Bă, not bad. A zis că mai e unul de voice comia. Hai să uite și la asta până începe meciul. Middle. I'm taking fade. I was here, temple. Yeah, I was in the one. Dead city. They all panic. Nice. They all panic. I'm sneaking. Dude, I have city. Behind. Behind. Last. 3-1. Go in front. I have him. Right. 5 seconds. 3 seconds. 2 seconds. 1 second. Nice. Mamă, ce rundă aici. Nice, man. Good job. Fucking body block. Big push. Nice, good job. 1-3. Oh, peek. Yes. Up is there. For sure. Top. Okay. Left side cave I have. Okay. Right Banana side. I have left side cave. Banana. Ditch. Banana. I'm holding. Cave. Kill, boys. 8 seconds. Nice. I took the AK. Nice boys. One more Fucking AK. ball. Nice. AK. Bro. They flash mid. Nice. I don't see Hide window. Don't see heaven. Nice. Jump cut. Just Okay. one more. I'm Gonna be, city. boys. I need help. Left window. Can someone take Window down? Nice. I have donut. I have donut. Guys, sound. Donut. Stay alive. One shot. Nice. Nice! 6 shot. I have all. Nice, Валерчик, лучше. Nice. Flash. Flash. They are playing He's it. dark. Short as well. Dark. He's long up. Nice. I have That's long. him. One more. Sam. more. One more. Careful smoke. Nice. I have 14 HP. I'm long. That long. Nice, brother. One more. Sure? Long. I'm holding. No, cave. He can go out. Nice! Nice fucking run, boys. Come on. Nice. That's all we need. Coming right. Nice. I'm not peeking. Do it! And banana! Nice. Banana. Wait. Long and banana. Where? We're double flank. Bank left. Short up. I'm low HP. Nice! Careful. Short out. Out short. I'm blind. I have monster. I'm with you. Monster Short dead. out. Short one more. I'll come One for more. monster. Nice. Shorting you too. Mai știi, on first Nice. overpass, mă? Sau... More answer. I have only on side. Let's sound. I flash left side. Flashing. Flashing left side of Sotka. him. Pop. Iar s-a zis, Sotka. mă... Hide. And boot. Nice. Hide, Boot. Sotka. Bomb short. He took bomb. Crossing now. The bomb. Nice. Sotka last. Steal. He's stuck. Nice! Rush him monster. Maybe you kill him. Need sound. More. I'm holding short for myself. I'm on the tree. Try to hide. Help. Hide. He's on the wall. Short. Nice. Bro, he nearly Nice. knifed me.
Oh, nice guys. One camera close. They'll push. Oh my god. Camera, 10 HP. Asta e cu OG. One behind. They out. Out camera, guys. Okay. One more. Picking. That behind too. 1 HP. Nice. Nice! I have flash. One twist. One twist. Yeah, One one guys. Two guys there. One more. I'm only triple. One more I'm only side. triple. Go to, I go can to. lose you. Yeah, careful. Oh, push. Nice. Nice. Last topper. Water there. Mamă, ce side aici, am și uitat. Nice fucking round, man. Nice boost, așa. Nice boost. I'm spamming B-main. Dead connector. Am și uitat ce T-side au avut aici și au câștigat mare 16-14, nu? Last top. Is it left? Nice! Nice! Good job, guys. We have up. Push Water. middle. Water clear, boys. Camera dead. B-main out, B-main out. Two. B. 3 is left side. One more. Nice. No. I'm taking low HP. Nice! Sorry, my miss. Fucking hell. No problem. Playing in middle, guys. I'm sorry, Mavis. Morkel. Mid. Mid, yes. Нет. That's хорошо, красава. One more, half HP mid. I'm Not half. hiding. Heaven. No bomb, wait. Ah, fuck. No time, I think no time. He says, okay. Nice! Sick! Throw smoke, okay? Mamă, și rând asta, lor, la 1 la 1. More. Nice. Pillar on side. 1v1's open, but is he ready for the mid lurk? Oh, he flicks back to it. Next to dead now. And it's the 1v1. First game for Regali on HLTV was versus EMA. And now they go down to the wire. 1v1 in this dance for the clutch. Regali with a slick reposition. Yes. EMA should not be ready for this. He's tucked himself in over towards camera. EMA slinks into the sight out through the heavens, and Regali holding the perfect angle. Molly. Nice! Oh my god, nice! I'm blind. Both dead and long. Oh my god, One nice! more long deep. I give you bomb. Spike. Kicked him. I need to buy Dead. Dead. No. Take the bomb. Where? No, No, left, 2-1-2. close. Am omorât el pe mei aici. Hey, last. Nice fucking round. Nice, boys. Și aici la fără armură. Dar parcă au pierdut Inferno sau? No one dead. Wait. I will flash you out, bit. Flashing Flash. out. Flashing one more. I'm too long. Pop. Right side. That's not dead. Call zero. Half HP. Nice. 2v2. Zera. Sau. Ce faci, mă, cu Zera, și tu aici poziția ta? Don't kill. Camps. A fost Vetone, uite, mi-a dat. Library ding. Sound. Noi avem oricum 3 minute din I asta. don't know. They need to go wall. 30-40 HP. Nice! Că am puțin hype pentru email la runda aia. Poate nu s-a auzit tot ăla, mă. Poate s-a auzit tot Discord-ul, că au țipat mai tare parcă pe live. I can wait a flash. 3 seconds. I hit one low. I'm watching pull. I have triple. What? Take fast. Triple. Should be banana, no? I'm checking dark. 2-1. Bomb bed. Dark. 1 HP. Красный. Definitely you были. No, I don't have time. Coming. Mamă, bit nu se gândea la Dark aici. Nice. Short. Я не знаю. Two default. One more. Tight. Short. Nice! One cross dead. Might be more. One more. B. Yes. One more B doors. I'm holding. Might be window one guy. Hold him. I have window now. Bomb B. Close. I'm over there. Au pierdut Inferno, nu parcă? One more B doors. I'm coming. Both banana. Okay. I can flash. When you shoot, I flash above you. I flash above you. Pop. Nice! That's fucking round, Alexi. Sick fucking shot. Thanks, bro. One out. Help. Careful bomb. Nice. One more. I have MP9. One more. Don't let him drop M4. Take M4. Far. Is it? I mean. Going back. Xbox. Nice! Începe meciul? Flash. Pop. Flash now. Nuke, Mirage. Mamă, Gaules. Are și 84.000 de băieți. Mamă, dar nici portughezii nu mai sunt câți erau înainte, mă. Stai că avem 18 secunde. Începe? Las că avem adul ăsta acum. Mai avem aici 2 minute, dar le continuăm după dacă e. Bine, după cred că ne uităm și la pauză, cred că ne uităm la clipul ăla cu Shelly, nu? Cu Shelly. Aha.
Technical break. Nu că începe acum, băieți. Mare țeapă ce mi-ați dat. Hai să continuăm. Flash on one more. I'm go back. Nice. One guy. Cam 1 HP pe 7. They might be out, I'm on HP. Abia am terminat de mâncat. I need help, Nice. guys. Only one. He was alone. Maybe the guy. Second guy is bomb, 100%. Yes, he was aiming. We have. Nice, Nice. nice guys. Joel. Good Nice. job. Weapon for me, Nice, nice here. high. Okay. Box dead. Smoke B. Should be more close banana. It was, I'm pretty sure it they wanted boosted to guy. contact. It boosted guy. Yes. Be that. That's one more. Get more. Dead. Get more. Good. Nice. Nice. He's dead. That's him. Out A. Stay out. Be that. Nice. Out A. Real, can we switch weapons, please? Down. Yes. I have flash for you, elbow. Let's see if I'm playing elbow. Default dead. Wait, Broke one your more. leg. One missing. One One broke. missing. I'm killing, bro. Missing. I No, broke it. Broke Broke it. it. I'm going For donut. the default. I'm going donut. You're both low. Bomb is big box. He doesn't took bomb yet. Nice! Uite-l pe Jay ce trage aici la mișto. One more flash will be. Flash for me. Think close One more. One more, yeah. I will flash dragon, let's go. Flashing. Yes. Left side. One more dragon. Right side. Jumping. I smoke. One behind heaven. Te pop de mică, ce zici? Să rămână de donație, mersi frumos. I have donut. Behind last. Behind last. Slowly. He don't expect you, Joe. Okay, yeah. He don't expect you. Yes. Step. Wait. Down. Pull. Nice. Execution! Guys. He saw. Pillar and side. I have behind. I flash him. Okay. Flashing. Nice. Watch out. Hold it, Watch out. I see. Watch out. One short. Short side. Both. They smoke. They miss smoke. Wait, Right Don't side. pick. Side. No. Nice! Sick. Nice fucking round. Bro. Boom! Default. Every mode. Triple. Default. Burning. I'm blind. Two guys default. One He's out. dead. That side. Chiar tras aici, are gare lobit. He's gonna pick. 1 HP. Dead. Nice. Wait for Sasha. He's mulling me. Stay alive. I can't, it's hard. Let's temple. Should be city. Stay alive. I'm city. Try. Default. No, 1 HP. Left. Nice! Icu, mă. One default. Ce-a zis mă ăla, mă? Scout temple. Ce-a zis mă, Big Bigu? temple now. And right side somewhere. Kill One more. Out. Kill city. Double left side. Temple dead. I'm only behind city. Donut one. Push. He's burning. Bomb is broken. And I have deep temple. Dead or not. Broken plant. I mean, He's here. if you see him, yes. Nice! A, derby și cu OG. Derby. Ați un pic de delay? Da, un mic delay, băieți. Am băgați în trafic. Mai devreme ți-a mers super chat-ul. Ba da, mă, dar nu apar donat, nu apar alertele pe super chat, nu știu de ce. Mai complicat. M-am auzit în clipul ăsta, n-ai zis mai mult decât în toată viața. Păi ce vreți, mă, frate, mă? Na, ce să și faci? Hai să punem și un vot pe chat aici. Cât avem chat? $350 buget? Ce facem? Dăm două cuțite de $175 la membrii sau? Cine bate? NaVi, FURIA. Frește că erau și ca slab rău de tot, i-au bătut Mongols, Monte, 500, Sprout, dar toți sunt periculoși și nebuni. Și-au făcut pe doar pe Greyhound ăștia. Dăm două sau? Să fie două de 175, să fie mai colorat așa. Bine. Auzi că Frușa s-a retras de tot? Expected, dar nu, adică iese din echipă, n-am, mă gândesc că... Dar nu văd steagul, ba da, uite, și Frușa from competitive Counter-Strike. Pana mea avea și el o vârstă, ce vreți, ești nebun. 30 de ani, bine, alții la 30 de ani se joacă la FURIA, dar are 3 major, un major MVP. Bine, nu mai e relevant din 2016, văd eu, ce în ultimul concurs câștigat e... A, uite, a câștigat cu Fnatic Pro League, ăsta online, Dar e de 500.000 totuși, interesant. A câștigat și pe un DreamHack Masters cu Fnatic în 2019. În 2018 a câștigat aici un concurs, vezi că a câștigat VSG-ul ăsta, a fost pe calierul de tot, că la ce au fost.
Ala mea, am mai câștigat așa flux și acolo. Până în 2020 a fost ok, după sal. 21.000 la brazilieni. Nu, dai mă cu brazilienii, ce aveți, ești nebun. Te pup, Sergiule, mersi, membru. Nu dai cu brazilienii. Brazilienii sunt mulți rău de tot, nu dai cu ei. Nu dai cu băieții. Ia să vedem ce zic băieții pe Reddit aici. Era cred și au argumentat atunci la Apple. Pana mea, aia era. Mai aveți line-up aici, incredibil. Asta e de 11 ani poza asta, așa am făcut anunțul timp că s-au întors. Already found a nasty boost. Ce e asta, mă? Pe Italy? Lol. Incredibil. Uite pe băieții ăștia ce au făcut pe partea asta de casual, incredibil. Uitați-vă ce boost au găsit băieții ăștia, incredibil. Cum găsești, mă, boost-ul ăsta, mă, când abia apare jocul, bă? Cum găsești boost-ul ăsta când abia apare jocul, incredibil. Cum te gândești tu să încerci așa ceva? Ce aia, mă, uite cum e comparația asta, ești nebun. A, nu merge să dăm mai jos sau mai sus, ia uite. Uite cât de întunecat era aici, știi ce șmecher se vede acum, chiar marfă, arată marfă. Ia uite. MR24 competitiv CS2, da, este ce zic băieți părit aici. I never thought we can invest in the world. G2 as well, you can choke at 14 if you have already won. Unde i-am zis că vine, mă, civil, poate are un treabă, nu știu, nu mi-a dat niciun mesaj. Eu știu. Eu știu, mă, frate, mă. Lol, uite ce le-a tras ăsta pe Faceit, na. Mersi frumos, Iulia Balan de membru, bine venit. Ce asta, mă? Hai cutia aia, ai balanță pe LK, s-a văzut de cutia aia, dar degeaba îmi dă Dragon or Battle Scare, mă, că nu pot să-l scot. The possible benefits of MR12 for casual pros and competitive tournament organized as well as a look at the competitive formats of Counter-Strike in the past. Nu, citim asta chiar acum după 7 ore de stream, ești nebună. Mamă, lol. Și că 40% din matchmaking-urile care se joacă acum sunt MR8, ești nebun. Și 26% sunt MR2. Da, mă, dar asta e doar pentru casual player, ești nebun, că jucătorii pro se joacă toți. Mamă, ce să zic. E discutabil un pic, sincer. Discutabil un pic, că pe matchmaking se joacă casually. Te pup, Betplan, bine revenit. Uite smoke-ul, da, smoke-ul pana mea, se pare mai bine cum l-au făcut acum, că l-au făcut mai îngust și mai înalt, că era prea lat. Nu crezi și la cobblestone ăsta, dacă îi bagă zăpadă, sper să nu mai lase în forma asta penală rău de tot. Nu lase în forma asta penală dacă tot au băgat zăpadă. Cred că o lansează learnă la operațiune cobble-ul, mă, iar, sau nu știu, mă gândesc că e așa. Ce înseamnă MR12? Gândește că acum la comerț se termină când echipa ia 16, la MR12 se termină când echipa face 13, adică poți să bați de la 13-0 până la 13-11. Începe? Nu cred. N-apare că începe aici. Uite, au schimbat măștile, vedeți? Arată mai mișto măștile acum. Uite, when overtime is enabled, only so many overtimes can be played. 1. Interesant aici, un singur overtime la premier. Dar mă rog, nu știu toată lumea să joace în game, că dacă o să fie serverele cum e acum, toată lumea să joace Faceit-ul, logic. Bă, frate, de noi ai explicat de 13 asta cu MR 12. Bă, frate, dar nu e un termen atât de cunoscut pentru oamenii casual, max rounds, adică nu e un termen atât de cunoscut. Deci nu e un termen atât de cunoscut, e ceva, e cum mă întreabă băieții ce hărți joacă, că nu văd HUD-ul, nu e atât de ușor de red, chiar nu e ușor, sincer. A, da, chiar, uite, grupa, ia, ESF 2023, ia și LiviuPM.
Cine avem noi, mă? Ungaria. Și echipă, ce echipă? Cum văd line-up-urile? Mă sună Aron Culio Flea. Vezi că nu au echipă rea ăștia, ești nebun. Aron Flav, Culio, Cori, Musănu, sunt fix ăștia, locul 66 mondial. Vezi că au echipă bună, Ungurii, ești nebun. Ha, mă, dacă... Mongolia. Ăștia parcă ne-am uitat la Mongolia și... Ăștia doi erau free agent și ăștia de la necate. Nu sunt așa scary. Vietnam ăștia cred că sunt inocenți. 3-3-5. 3-3-5. Nici nu au echipa pe hâlătă ăștia. Sunt morți înseamnă. E cu bilete? Doar la concerte, bro. Doar la concerte. La concurs nu e cu bilete. Gen la concursuri poți să vizitezi gratuit. Doar la concerte e cu bilete. Costă 180 de lei cu reducerea mea de 20%. Biletele. Jaxi 20 e codul dacă vreți să veniți la ea. Dar doar la concerte trebuie să plătiți bilet. Dar restul e intrare gratuită toate zilele. Doar concertele de vineri, sâmbătă și duminică seara. Ia să vedem. Argentina. Boca Junior Gaming. River Plate Gaming. Boca Junior Gaming. Ăștia cred că sunt jale, mă, din Argentina. Ăștia au venit doar de... Sau? Pana mea, 120. A luat top runde la 0-0 Nation. Ia, în best of 3 ăsta aici. Da, dar nu e... cu Colzera cu ăștia. Pana mea, nu știu ce ăștia fraier neapărat. Că 0-0 Nation ăștia nu erau neapărat. Vom vedea, nici Argentina ăștia nu sunt... Adică ar putea să dea damage Argentina ăștia în grupă. Și Germania care iau pe... Nu mai sunt aia, dar tot au câțiva jucători. Sunt Big Academy actual. Plus QB ăsta de la Sangal. Jackson, mai multă influență decât un jucător random. Ar fi corect să bagi și la Tero un bomb kit echivalentul de la dev kit pentru Terogen. Să cumperi spănatezi în 3 secunde. Dacă nu, no. Cum ce faci, frate? Să mergi degetele mai repede, ești nebun? La Counter are sens să-i clește mai bună aia, dar la planta bombă trebuie să apeși niște coduri de alea. Durează oricum 3 secunde jumate să plantezi. Deci. Unde a început, mă? N-a început. N-a început. Uite, n-a început. Da, pana mea, eu zic că merge grupa asta, n-ai poți să te super neapărat pe ea. Nu e ușor, adică, mă rog, este 3 echipe din grupă, eu zic că e și mici nebun. Gen, pe Mongolia, pe Vietnam și pe Argentina n-ai nevoie să nu le bați. Și pe Germania, eu zic că ieșim din grupă, dar nu o să fie ușor. Nu o să fie ușor, Suedia aici are echipă bună. Hai să mai uităm așa pe line-up-uri, să vedem ce de ăștia. Tunisia ăștia sunt morți, Algeria morți, ăștia Mauritius la fel, Australia... Ăștia n-au decât 2-3 jucători cu profil de Wikipedia, sunt morți și ăștia. Ăștia nu mai zic. Vietnam, Indonezia, Mongolia ăștia la fel, Guatemala jale, Columbia jale, Argentina ăștia, mă. Uzbekistan jale, USA. Mamă, trebuie niște copii până la urmă, ești de bun. USA și ăștia degeaba, ăștia Serbia o să fie buni. Ungaria bună, Polonia nu pare bună, Polonia nu e bună. Ucraina, toții, mamă, e clar direct. La Ucraina o să fie derby un pic, Suedia e echipă bună. Și Danemarca are echipă bună, că e Astralis Academy. Și nemții au Academia. Belgenia, Alex J, Repau, nu știu dacă stă așa foc, dar sunt bunicii și ăștia. Cehia la fel, și ăștia sunt buni. Și Macedonia, sunt multe echipe bune, mă, echilibra rău acum să mor, chiar echilibra rău. Cum e să aștept și fostul să tot prelungească startul cu 10? Gen cum fac eu, zici? Nu are, frate, nimic, știi cum e. Nimeni ce nu joacă la România, că nu are cum. Că se pregătesc pentru EPL. Hai să începe la timp? Ce vrei să fac? Uite, celălalt meci a început la timp. Ăsta Liquid Coins, ăsta n-a început la timp. Ce să fac? Nu, începe acum meci, așteptăm să înceapă. E pauză tehnică momentan, technical break. Hâț ăla, da, e un australian ăla, dar are profil de HLTV ăla, Hâț. Ia uite-l. Are 1.40 între 4 hărți. Jordan Bashi, Hâț, tată! Eu moară pe copiii pe acolo, pe Dan Armeanca. Uite, la calificare aici a jucat bine rău, dar versus cine?
Ce a făcut Heroic? Au bătut pe Falcons de 0, dar au jucat bine rău Falcons. Overtime pe prima hartă și 10 runde pe a doua, mi s-a părut bine că au jucat bine rău Falcons. Chiar să mor. Chiar au jucat bine. Chiar mi se pare că au jucat bine rău de tot. Da, o să fie greu ISF-ul ăsta, mă, chat. O să fie greu ISF-ul ăsta. Dar mă rog, vă aștept, dacă sunteți de Pinea sau de pe lângă, meciurile României cred că o să fie, nu știu dacă s-a pus programul, dar meciurile României cred că o să fie luni, începând de luni, de pe 28. O să fie Comic-Con înainte cu 3 zile și o să fie de pe 28 meciul și atunci... Na. Nu vreau să fiu rău, dar inclusiv tu nu l-ai băgat pe bătănăn în Dream Team-ul României? Păi da, pentru că l-am pus pe IME IGL în Dream Team-ul României. Pur și simplu, dacă nu poate să joace IME, următoare IGL e bătână. Nu? Scrie că se începe pe 3 septembrie. Nu, mă, nu. End date e pe 3 septembrie, start date pe 26. Sau mă rog, să joace de pe 26, dar nu cred, mă, că joacă de pe 26. Cred că încep de luni meciurile, că știu că e Comic-Conul pe 25 pe 26. Sau e și Comic-Conul și alea, nu știu. Nici regalii nu au putut juca sau nu au fost chemat? Bă, frate, dar... Iar începeți cu teoria ale conspirației, ești nebun la cap. Iar începeți cu teoria ale conspirației. Uite, frate, asta a fost echipa care s-a jucat, da? Selo, IME, Sound la un X-Blitz. IME nu poate să joace că e la NaVi, restul pot să joace și o să joace bătând în locul lui IME. Selo, care la momentul respectiv era la Sprout. Sound, care nu era nici la Nexus, atunci era la Letas Cook. Blitz, care nu mai e nici la Letas Cook între timp, ca idee. Asta a fost finala LAN, iar înainte de finala LAN, băieții de la Letas Cook, un interviu corect? Dacă e bine, dau numai pe interviuri. Uite, au jucat Letas Cook cu Nexus și au bătut 2-0, cred, dacă nu mă înșel, nu? Sau? A, ba nu, a fost 1-1 și au bătut pe... Pe a treia harte au bătut destul de rău, uite, la 14-6, ceva de genul. I-au bătut pe Nexus. Chill, s-a nimerit să fie 3 oameni să fie core din Nexus, dar echipa este echipa României. Am eu drive-ul cu meciurile, dacă vrei să-l dau în privat, la ce? A, cu meciurile? Dacă ai programul la băieți, da, dă-mi să mă uit în privat și le zic eu la băieți. Să știi măcar când e primul meci, că după... Important e primul meci, că după se... Anunțăm așa de la meci la altul. Să vedem și ce program și alea. Apasă pe show acolo să vezi meciurile și statele. Unde, mă? A, uite, măi, direct de pe 26, bă, să mor eu. Oare? Mamă, e bine programul ăsta, de live de la 10 dimineața. Mamă, cu Ungaria mâncase și... De ce spamați, mă, s-a mai dat 20 de gifted-uri? Silviu, ai mai dat 20? Te-ai pop, Silviu, să rămână mult de tot. Mai da, Silviu, 20 de gifted, mă, ești de bun. Te pop, Silviu, te pop, să rămână. Ok, mamă, deci sâmbătă o să fie zi puternică de live. De la 10 dimineața până la... Mamă, până seara asta, dacă nu o să fie delay-uri și chestii. Păi și după de ce e pauza asta așa? De ce e pauza asta așa mare aici? Cred că facem live și după mai revenim cu live, că nu cred că să ne uităm la meciurile astea, la restul de meciuri. Sau vrem, poate joacă fetele, ne uităm un pic la fete, ea pe 27 la cât joacă? La 1 și la 5. Termină la 2 până la 5 și vedem ce facem. Ideea e că nu am setup să mă joc, asta e problema. La spate facem un opening ceva, vedem. Mai mănâncă și ei. Voi începeți abia pe 28? Ah, ok. Și grupa C când joacă? Top... A, se mai joacă și din grupa C meciurile de aia. Uite, pe 26 joacă mai multe. Bă, vedem, poate mai găsim vreun meci de ăsta mai interesant așa, dar mai echilibrat. Vedem. Bă, laște Cristian, te pup. Ai văzut Husar Cup? S-a mutat, nu?
S-a mutat cupa asta, nu mai e. Au anunțat că au mutat-o. Dacă te-ai intrat la events aici și ai văzut-o, au anunțat-o, dar au mutat-o de pe HLTV că nu se știe data încă și ca să apară acolo, dar e mutat evenimentul și nu apare la upcoming events aici, cred, sau? Apare, dar nu se mai joacă, Începe meciul? Da, începe meciul acum începe, meciul. 4 minute 21, frate, au probleme tehnice. Perfect, am stat o oră 20, am stat o oră să înceapă meciul ăsta și acum încă 25 de minute să înceapă iar. Ai zis că nu întârzie deloc NaVi? Păi da, meciul era programat la 21 și 10 și 21:00 și să tot amână meciul. Meciul de dinaintea lor, heroi cu Falcon, s-a terminat la ora 8. Deci practic a fost o oră pauză între meciuri. Ce vrei să fac? Zici că lucrezi la meciul ăsta aici, nebun la cap. S-a mutat de la și 30 la și 25, de data asta începe. Să vedem. Văd că au intrat pe server. Iuric, Sherato, șeful ăsta care are jucători de counter. Acum văd că e pe server. Poloncello, văd că au intrat pe server, băieții. Se joacă Nioc picul lui FURIA prima dată. Încep counter, băieții. Ce au jucat aici FURIA, cu cine este ăștia? FURIA au ales Inferno aici. Și cu Monte au ales FURIA Overpass. Acum aleg Nuke. Ce joacă ăștia, mă, să mor eu? Aici a ales Overpass. A bătut mă la Brunde. Urât din partea campaniei. Vă vorbesc cu băieții din Arabia să mute ora, nu? Camul verde pe aici, păi la 200 de membri astăzi cred și eu, ești nebun la cap. Cred și eu. Da, ăsta fiind programul, ce pot să mai și zic, mă? Cred că se joacă fiecare etapă, mă, se joacă aici niște meciuri, uite, vezi, bam, de la 10 și după care de la 11. Joacă fiecare gen bam, bam, bam. De la... nu, pur și simplu așa e programul. Da, mă, cred că ne uităm la meciul ăsta chat cu Germania. Pomol și eu mănânc bam, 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 bam și mai venim de la ora... Mai venim și ne uităm la meci de la ora... De la meciul cu Ungaria. În funcție de cum se termină, că n-are sens, că în 4 ore nu cred că o să avem ce să facem pe stream dacă nu o să pot să mă joc de acolo, că nu știu cât de bună să fie PC-urile. De și parte o să fie bune, dar... Până uităm la România cu Ungaria și la... România cu Mongolia, iar... Cu Mongol, să știa, iar aici... Am venit că începe la 1 și următorul începe la 5, deci dacă începe la 1 se termină pe la 2 și ceva. 3 ore, vedem, poate facem un opening între, nu știu ce să zic. Minut 58, oare începe? Am început băi să intre pe server, dacă au intrat pe server e bine. Dacă au intrat pe server e bine că începe. Așa că NaVi nu a început, e 0-0 la NaVi. Hai faceți 5.000 de like-uri, mă, chat, pentru aceste 7 ore spre 8 ore petrecute pe live. Doar dacă vă doriți, dacă nu vă doriți, ok. 100 de ca la Gaulesc, pe se strâng băieți, se strâng brazilienii. Local time Brazil. E abia 13:26, ești de bun. Dacă se ajunge până la ora, dacă mai ține live-ul ăsta vreo 3, 4, 5 ore, vine se strâng o grămadă la brazilieni. Altă de secunde, ia să vedem. Hai să vedem. Ce antrenor și-a luat de bă, nu știu dacă și-a luat antrenor. As we speak. Neymar se uită de la Arabii, tratează brazilieni, e de acolo, mă, direct, ce aveți. Îți dai seama, Neymar abia s-a transferat, ești nebun, se salută cu toți și aici, pe acolo, cu toți, îți dai seama. Care e echipa de fete din România? Ana, cu Emi, cu Melissa, cu Ramona și cu IC, parcă. Să vedem. Băi, zic că avem șanse și la fete, nu știu exact ce țări au... Ia vedeți, mă.
We're moving into game 3, the third and final game here for Gamers8 2023. Zeca și Silviu, vă pup, băieți. Your teams haven't been doing too well, man. Your picks have not been coming through already. It's only day 1. I mean, I don't know what to say. I was cheering for them the whole time, but hey, you win some, you lose some. They didn't make it this one. They can make it the next one, I'm sure. أعزائي المشاهدين، جاء الوقت إن نبدأ في المباراة. المباراة هذه راح نشهد فريقين ما قد تواجهوا أبدا في تاريخ CS:GO حقهم، وأول مرة نشهدهم بيكون في Gamers 8 في آخر بطولة ممكن تكون في عالم CS:GO. Now when it comes to this matchup, we're expecting Când prezintă refresh, băi, frate, băi. Going through some changes, trying to find their way, trying to find their form. So Fancy, I want to find out from De când prezintă, băi, refresh, băi, frate, băi. Have we got some FURIA fans in the crowd? Well, that's not bad, that's not bad. Să dau live mai tare, eu cred că e ok. I think the NaVi fans are like here, and I can see a lot of them wearing the jersey as well. في أحد من الموجودين من NaVi fans أعزائنا المشاهدين؟ موجودين. I'm telling you, man, they're there. Well, that does make me a happy man as well, but it's going to be a tough game either way. This is going to be a brutal fight between these two teams. In the interviews, they were saying, right, it could be a 50-50 coming into it. JL was sounding mighty confident, but ultimately, this is where all the pressure is on these teams. Transmis live competiția de de la FT. Să vedem, poate puteți niște meciuri de la FT, să vedem cum se nimeresc. Like in a really long time. We've seen some individuals facing each other back and forth, but we haven't seen anybody, we basically haven't witnessed this match happening in the history of CSGO. So I'm very excited to see how it's going to go, and definitely the communication thing that's happening with NaVi and also FURIA with the new roster, it's going to be a good one, I'm telling you. It definitely is, and I would say, right, for the FURIA camp, the guys on the desk have been touched on it as well. It's like they, yes, have the communication down, but some of their results, it's a little bit touch and go for these guys, right? You would expect the name of FURIA alone to be handling a little bit better, but for NaVi, they started off strong as a new team, then Clone didn't kind of go their way. There's so many questions we still have to be answered here, and that's the beauty of Counter-Strike. We're learning about all these teams. Exactly, every day you learn something new. أعزائنا المشاهدين زي ما احنا عارفين كل الفريقين Bă, cum face tranziția asta de la engleză la limba lui? اللي هو الروستر كلها تغيرت من كل الفريقين، معناته انه المباراه اللي راح نشهدها الان ما قد صارت في تاريخ CS:GO ابدا، خصوصا انه مع تواجد الكوميونيكيشن ايشوز اللي كانت موجوده عند نافي كلها تصلحت الان، فاكيد انه بيظهرون بطريقه افضل، احنا جاهزين نقدمهم لكم على المسرح. Well, we've been eagerly waiting for this game to begin. So let's bring our first team to the stage. They're rocking the black and yellow. They're rocking their hearts on their sleeve right now, trying to find success here in Riyadh. The NaVi Nation right now stand at the top. They've definitely got the fans on their side when it comes to this game. And now when it comes to going into this battle, yes, we can talk about what Simple can do on the server as an individual, but Alexi B has to lead this new team in style. Bit, we spoke about his communication, what this man can deliver, but he's been looking better individually, but now he's got to do it when it matters. That's exactly right. أعزائنا المشاهدين زي ما تشوفون نافي وصلوا على المسرح الآن وكلهم متحمسين للمباراة هذه خصوصا n-are ce treabă ce la mă, e full relax să mor. معهم من زمان لكن مع دخول că nici Alexi nu e prea mare să mor. Degeaba ce uită Mihai că e mic, dar e acolo cu Alexi să mor. ودنا نشوف الراستر الجديد هذا وش اللي ممكن يقدمه في هذه المباراة اللي ما قد صارت في تاريخ CS:GO بالكامل. لكن جاء الوقت أعزائنا المشاهدين أن نقدم فريقهم الخصم. كلنا نعرف الفريق البرازيلي هذا المحبوب عند الكل، خلونا نرحب فيهم. Furia. Fanul vostru de obicei, dar acum ce să mai... Asta este... Holland, tata, profesorul, dar n-ai ce să faci astăzi, hater. Astăzi hater fall, astăzi facem hate. رحبوا بالفريق البرازيلي فيوريا. من اكثر الفرق المحبوبه في عالم CS:GO متواجدين اليوم في المسرح، خصوصا بعد تغيير الراستر حقهم. الكل يتساءل هل فريق فيوريا هو الفريق اللي احنا نعرف عنه دائما، هم الليجندز اللي موجودين عندنا في عالم CS:GO، لكن الراستر مع بعض كلهم يعتبرون ستارز، فهل يقدرون... Ce frumos băiatul ăsta, degeaba ziceți, vorbește frumos rău de tot despre Furia. خصوصا مع تواجد سيمبل وغيره. Plus rap să mor. قاعدين نشهده سواء كان من يوري وارت وسيراتو اللي يعتبرون من اقدم اللاعبين الموجودين مع الفريق، لكن مع دخول تشيلو وفالن بيكون شيء مختلف تماما.
There's a lot of experience on the FURIA side, and they've got to make that experience work together. They've got to find their own playstyle, their own dynamic of what they want to do. And the main thing, right, is that they're learning in each and every game. They're learning from the losses. But right now, a loss would Bune, și eu cred că e greu de vorbit limba asta mă arabă, să mor eu, zici că mă complet fierbinte. Let's not forget that Symbol and Fallen, when they had the interview, they both respected each other and they both think that it's a 50-50 win. أعزائنا المشاهدين احنا زي ما احنا شفنا في المقابلة اللي شاهدناها ما بين Symbol وفالن كلهم يقولون انه المباراة جدا صعب تحديد من اللي بيكون الفائز فيها وكلنا عارفين ان المباراة هذه بتكون من أحمس المباريات إذا ما رحنا الماب ثالث أصلا. Well, let's find out how it's going to go in this game. But first of all, Fancy, you know I'm going for NaVi, so where are you going? You joining me this time, or are you staying over there? I think I'm going to join you this time. Yeah, I'm with NaVi, man. Oh, wow. Okay, we've agreed on this the whole way through. I want to see how it goes down in this game. It's time for NaVi to take on Fury. خلونا نشوف شلون ممكن يصير في هذه المباراة وعلى طول. Nu cred că are legătură cu sponsorul ăsta, după sponsorul probabil pentru că e rival cu un sponsor din eveniment, știi? Cred. Cred că au pus pe un sponsor de ăsta că e rival cu ăla, îți dai seama că la nivelul ăla nu mai contează să trimită 5 stick-uri oriunde în lume cu DHL Express. I'm joined by Chatty B, or Spoonge, as he likes to be known. Sorry, I got to turn my microphone on, Alex. The official terminology around here. Just fed up of hearing myself in my own ears. But got a bit of a banger on our hands. NaVi taking on FURIA. Now, once upon a time, quite the contrast to these two teams, but now brand new rosters. We've seen a little bit of them this year coming out of the season. But going into Nuke, FURIA do not have a Nuke on record as far as HOTTV is concerned. Now we know that they've been playing in open qualifiers and whatnot. De tare treaba aia cu scena. Cred că ei se văd din prima în realitate, dar cred că e pusă o grafică pe camera aia astfel încât să pară că ies ei din spatele la o chestie, știi? Cred că e făcută grafică specială pentru asta, știi? And well, no slow starts. I believe. Hopefully we get another banger because the other two A-stream games today have delivered. Oh, they have, absolutely, and no slow starts. Yeah, I mean, just going through that, the idioms to summarize what's coming in here. It's cutthroat. It's cutthroat. $1 million prize, the best teams in the world, and you lose, you're out. It is so brutal. We've got huge names clashing day after day, and this is no exception. However, as the desk has kind of painted the picture, and I want to hear your kind of thoughts on it, Furia's integration of Fallen, it hasn't been a flying start. They haven't hit the ground running, as it were. No, and I've had this conversation with Jason and Yanko plenty of damn times. Yeah. So Yanko out the gates, he was very critical of the idea of keeping the old leadership around while bringing Fallen in. And I was opposed to that. I was very curious to hear that, but both Yanko and Jason have worked with Fallen a whole lot more than I have in my career, and I only got beaten by the man. They actually got to coach him. So they have a better look behind the curtain, and they say he's, you know, Mr. Nice Guy. Mr. Nice? What, as in like too nice? Well, this is the thing. You don't want to step on any toes, right? At least that's the sentiment that I'm Cine getting. nu e cu NaVi ne mănâncă coaii. Ale. Cine nu e cu NaVi ne mănâncă coaii. Salvoi, frate, băi. Ce faceți, băi, frate? N-a început, Cello bring him in. We know that he packs a punch in terms of the fire in the belly, but not only that, some aggression in the server. And there you go. They've even brought the cheer squad along. It's great to see them out again. Ai venit la fix. Scoate-l pe prostul ăsta. Băi, ăsta dau somn să mă... But we are waiting just for one more player to get in the server here. User disconnected. Hai băieții. Away from getting things started here on Nuke, but the NaVi roster, of course, led by the Finn Alexi B. Imma joining the team. Jay as well. They're two revelations of the previous major. Major winners. Simple and Bit. Still coached by Blade. This team is this one. 5.000 de like-uri pentru 8 ore de live. Yeah. The break, seeing this roster come together. I think my main standout takeaway from this is that NaVi are thinking long term. NaVi are thinking big picture. Now the world is literally their oyster. Yeah, truly. I mean, international. NaVi going international. You know, you come and talk to me 5 years ago and say NaVi goes international. I wouldn't believe you. Mare ciup pălcoși, taking a look at the groundswell around the rising stars, the fact that most of the most successful teams in modern-day Counter-Strike are international. Well, sad man. Yeah, it is. Yeah, coming from someone who, of course, was flying that Australian flag proudly, but it has changed. Things have changed. Times have changed. And it comes with problems, right? Communication being one of those. But we are about to get things underway. LO3 to Nuke, and as mentioned, FURIA. Yeah, official logged on this map. NaVi, however, a couple under their belt. We'll take you through their CT side setup. Should we bit over towards ramp? Dar chiar ce cotau NaVi? Jail towards the top side. Simple să zic că băieții, eu nu știu. N-am văzut pe hârtă, vă nimic. A început băi, to exploit here.
A plecat, bă. Spamul cu NaVi, bă. Și, bă, spamul cu NaVi, bă. Link și flash, cred. Spamul cu NaVi, bă, să bată brazilienii, bă. Te pop, Borio, te pop, să rămână mult. Te pop, Oriane, să rămână. 1.33 n-avea, auzi, favoriți heavy la cota asta, ce ai? Always played an unorthodox style. Rarely went yard, and when they did, missed their smoke walls. A, tu ești cu inima împărțită acum, nu? Nu, frate, sunt full NaVi. Nuke on record. Alexi B first to receive. Oh, a mess of that one. Okay. At least he gets away. Bravo, Simple. Bravo, Simple. Bravo, Costică. Bravo, Costică, ce le faci, băi, Costică, băi? El e Costiliev. N-ai fost aici la Voicecom, că am murit de râs, ești nebun. Ce? Da, n-ai fost aici la Voicecom să vezi ce anunță Costică, e spectacol în engleză, ești nebun. Voiam să mă uit eu acum, dar a fost o invazie de niște baterie și a trebuit să trag cum l-a tras Costică. Hai, Costică! Bă, ce ai, mă, ești de bune criminale. Content pur când anunță în engleză. To find a frag just yet. Put yourself in Alexi's shoes as well. He was perfect. He was the bait. He was the bait. All eyes on Secret. Simple strikes. Well, I'm sure we'll get to see something like that in the replay. Now the bomb retrieval mission takes place. They've got 35 and Immer's next victim, K-Serata. Should be. If he can find it. Nu, făcea ace, făcea ace. Sweep it all under the rug, but still dial points from Simple. That is a great start for NaVi. He was more than happy to go down with the ship there, wasn't he? Just jiggle it, it's alright. JL's coming and didn't get his ace. A little bit disappointed with himself, but still the smart of the faces. Costică, ale. For an individual playing yard. Simple doesn't need to be dropped. They're not even looking at him. They're not even looking at him. Too easy for Simple here. Well, that's definitely going to be getting the juices flowing, and in one direction specifically. The FURIA are going to be deflated after that one, and we are going to be seeing a minor investment. Fallen has opted to whip out the scout. I'm not sure really how much he's going to be able to get done. I guess in a dream world, he's killing M4s. Yes, and next round he's likely to scout again here as part of the game plan, so understandable to see Fallen make this investment. He would be loving just to get one kill. With the Glocks around as well, if he gets attacked towards yard, you could call a couple of these little pesky players over to Simple stă în picioare acolo, cred că nu se vede capul, mă, în poziția, nu cred că poate să-și ia cap. Good patience from Alexi, didn't go too far forward, gets the free frag, and it's JL on that top site. Comfortable with his MP9, $600 per frag. And K-Serata with a Glock. Not going to be having too much fun with this one. Hunted down now by JL. A little bit impatient. Doesn't need to bring the fight to them, but they will. And K-Serata, a couple of bursts into the Kevlar of MR. Cine e? Cu cine seamănă? Nice conversion. So this point, era un unghi așa mai bine și îi dădea zoom pe el. N-arăta camera lui. Seamănă cu Cello. Cu Adi. Operating with a Tech 9. Bă, băieți, vreți să te follow Laurențiu, Niam, Mihai, Darius. Deci s-a abonat un băiat, îl cheamă Niam HD. Cred că e direct de ăla de-a lor să moră. E din peluze de acolo. E băiat în public. Hai, băieți, cu Vitality. Mâine la 9. Let him cook. Got a smoke to buy time. Well, this is very standard here for FURIA, isn't it? Very lobby-centric. No smoke balls towards yard, not trying to force out a rotation here. Simple might have a lazy day at the office as they hear out. There's the first kill. Just in that moment before the blue. Yeah, not for long. Alexi B, he's been finding a lot of success. Mamă, de Alexi ăsta le taie toate rotațiile, mă jur. Mamă, dar vezi timing-ul ăsta pe main. Nu cred că l-au auzit pe ăsta aici. Starting to explore his options out on the yard position. I like this from FURIA earlier though, right? The fact that they are going still with what they're known for, with the old roster, and this, hopefully, and I want to say this with bated breath, opens the door for FURIA to play more yard-centric, and this is just a really they haven't changed, even though it's a new roster. E... Cum îi zice, e în... Adică ce e sus e în partea superioară, nu știu cum să se explic. Și jos e site-ul B plus rampă. Înțelegi? Dar e doar o bucată din rampă, e aia care, rampa, bucata care duce spre B. Stai mă, că mă uit acum, deci beat e 1. Ah, ok, A nice one back from Alexi, spamming through now, smoked off at a 3 versus 2, not comfortable for NaVi. Bomb's going big. Was that audible? Yeah, they should have heard that, but out of position now is Bit, so they're not going to be able to rotate back in time here. If they can deal with K-Serata, it's a 2-on-2, but would you expect it? Yeah, that's a tough clear, a really hard clear required out of Alexi. He's found him. Okay, 2-on-2 emerges. They have kit, and they will give it a good look in. Finding an AK as well for K-Serato's corpse. Cello yet to frag.
On flash 0 ăsta. points of ADR, a whiff of the flash short, and the bomb's still ticking. We've got plenty of time for this. Nu se bagă, nu se bagă. They saving. Where's Yeah, Bidoff it looks here? like they are. I think the AK-47, he's just licking his lips. Okay, well, it's a tasty little morsel there. Valeri. They will hold on A to zis two și Valeri guns, ceva carry în those voice forward, comurile but alea? Furia get on the board quite Bă, early here, so da, până even minutul, with la the primul additions clip, of până the minutul Galil, 7 a the zis Tech doar 9, they nice. were able to get this one through. I was Și talking to a zis la un moment dat play good angle sau ceva de genul, nu știu. O de asta așa și am mai zis două chestii în rusă, mă rog, ucrainiană și în rest n-ai cum să te sper pe ele, ești nebun. Și a vrut toată să zică ceva și s-a lăsat cu un whatever de ăsta așa, nu știu cum să explic. A vrut să zică, și are o poziție pe care anunță în continuu solca parcă sau ceva de genul, nu știu. Nu știu, e o poziție la monstru acolo pe overpass, anunță în continuu. Dramatically increases. I mean, we would have known, but the number is about 20%. I mean, that's crazy. It's pretty damn good. And that's a good reason why a lot of players, especially Furia, they tend to do it. They always have a little bit of something to dig their teeth into. Important round here. NaVi could be forced down Ce-a to riscat Nico simplu acolo cu for a neidu. test. Bit more pace and hard Sot, again. sot It was camos, Furia take the initial sot pick, cam. now hard to take the space. Unbreakable smoke, main smoke, looking for the gap. If he just Omul, waltzes frate, mă. through this, Simple will deal him that dud hand, but you can see the gap there that Simple's watching. Oh! He had the shadow. Yeah, he did. I thought that was a guaranteed frag. It went from one to the other, and now can't build a second out of the round. Nice hold from Imet. JL Molotov'd off. Eyes on Hut. He's got Imet to support him for any squeaky leaks. Would have heard the burn there onto JL as well. Yeah, they'll have to reposition a little. They are dumping util. JL focusing his attention still towards that squeaky side if required. And Alexi B. Bravo, Jed. Yeah, fly up that ladder. He might have to. Not going to be overlooked. Keserato spins around, collects it, and the round. That's great. That's ugly though, isn't it? Furia going to be loving life, but NaVi quite the Auzi, opposite. After saving in Andrele, the a zis previous, Tony, a especially donat 2 euro și a considering zis că 2 with Kit. Olivia cu coș de la DJ chiar se 30 trebuie. seconds left on that one, and now Cum ar veni să mulțumește, știi? Well, they know what bit is, and they're starting to Doamne spring into ajută, action frate. here. So smoked off, it's going to deny his rotation Da, nu away, and știu. if he goes down towards lower, how Am multe detalii pe susceptible is it to this Instagram. bomb explosion? Are they going to give it a go? Looks like they might be calling it off here. Deci ei nu are mănânci pe sunt în Dubai, tu le n-am de ce să zic cum side, and this is great out the gate. Right, we're E talking cald. about the fact no nuke official for this new roster. They've only played a handful of maps since this team was formed. And I know when I'm referencing the old roster, we've got 2 new Doi, names. huh? It is like not comparable, but Nuke was a bit of a homestead for the previous Furia roster, right? In terms of the 3 still remaining, they are going to be very comfortable, albeit with Fallen's Frate, changes. whatever makes you happy. You want, and you hear this Bă. dialogue coming out of the camp, making players comfortable. You want to be able to allow Art to have his time to play. Bă, cântă aia braziliană, faci mișto sau chiar sunt brazilieni acolo? Bine, ar putea fi rudele ăstora, dar... When it doesn't work, they don't have anything, right? So you need to have that stable base and throw in the spice of the aggression when necessary. But see, Simple there, looking quite frustrated. Yeah, No more we saw that elasticity. kill. I think everyone would be frustrated about that one, and now Bit's going to be set up for success. That one rifle we discussed, the smoke ball out, and a near frag. Yuri just gets away from that last bullet. They know he was up, and you can see that silo position should be in prime Dacă mă uit din unghiul ăsta, parcă seamănă și cu Jaxi tânăr beat. They have only got USBs around. There's a Deagle as well. But Fallen is across. D'accord. Alexi B E 1 la 1. tucked, and I mean, he's in the right place to at least try and voice concerns. Doesn't seem particularly positive, especially not now. Yeah, messy spray, some damage inflicted, but that's not gonna lead to a round. Looking for their 3rd consecutive Furia. But Yuri and Cello are low, and they're walking into more members here. This is troublesome. Goes down behind. Cello could fall as well. M4 Cello. Now that damage from Bit could have been translated. Se mișcă rău de la transmisie, chat. Fallen dead as Și mie îmi well. framează un Alexi pic. really making a round out of this. Just hold your horses. Cello saved them from the first. But still, with JL's rifle gone, Cello has saved them from red faces and an awkward anti-eco loss. Well, now this is all coming down to a gamble. 40 seconds left, and they're going to have to explore. Do they allow Keserato, the highest HP member, to have a look first? Cello and Yuri can just park the bus here. 35 seconds remaining. Mă, 30 secunde, se duc amul că e ăla la ușă, nu cred că mai coboară vânt. I think, yeah, it's very likely that Cello investigates Hell or Heaven, or they just all Dar dacă se întâmplă să coboare în vent acum iar, criminal. Yes, but Nu coboară că dăm acolo. Towards that A side. Bomb should be planted momentarily. Simple out of position, even making a couple of sound cues here. Doesn't look like they have noted his position. The molly
likely obscuring that. But if he can get towards Are chef Alexi, cum adică un care are 4 cu 3 și a omorât unul la USP, ce să facă? No armor, just a deagle. Slab, da. Ce vrei să facă? Să-i omoare singur? Jucați Counter! See here, bomb. Jucați Counter! So chances extremely limited now. Yeah. And that's that. Da. This is a fantastic start. We have Mirage up next as well. But I mean, we need to return to the tone of you saying smoke. Can we explore that? Yeah, and there wasn't any gaps in it. It might sound like I'm being a little bit facetious, right? But we're being quite serious. We even had Drop, right? Who he's no longer on the FURIA roster. He's moved over to MRBR with Safe. But we even had Drop, who joined us on a Pro League. Da, mă, sunt alea 360 de la Zoe, mă, în chat monitorele. And he goes, yeah, we heard you guys wanted By to the pass, way. and like we did it on purpose. Like, no, we just kept missing them. By the way. Well, we're trying to give you Hai the cu benefit 5.000 de of the like-uri, doubt. băieți. So that's at least something, and you notice how they ran it against a low buy as well, right? So maybe not confident with it against the full guns. Like, let's just see if they land. Let's see how we're feeling today. Boys, we'll try it against an eco. If we get it in, we'll run with it again. But this is a tactical timeout call from Blade. You saw him getting on the mic there, so wanting to steady the ship here before it gets too out of control. One of the keys here is mistakes are amplified in a single elimination format. Sure, you lose the best of 3 series in double elimination or some of these even more generous formats we have, you can always recover. But one bad day of Counter-Strike here, and you might be on the plane on the way home, you have to be able to find that level of intensity and make sure that you're not missing some shots. And we've seen some shaky aim so far. Well, I mean, it goes both ways, doesn't it? Yeah, you certainly have to deliver your best from the get-go. Orbs are out here, one for Simple, one for Fallen, so Bă, nu big știu, greens in pare play. ciudat spatele ăla, dar... But you also feel the pressure of having to do Ce să so. zic? Well, you get Nu e consumed mă... by it. Alea sunt, cred. Going for a walkabout. Alexi B's gotten across without getting spotted, but Are he's poziție got bună, the Alexi, angle aici. for any aggression towards main. Yep, Yuri spanked. Alexi profits. And a leg up in this round for NaVi to equalize. One of the keys here, if you are Doar NaVi suportul pare. and you believe that they were going to go for the lobby-centric play, what it will do is it will draw your Dar nu e spatele de la Zoe, acum m-am uitat și eu și l-am pipăi pe al meu, că eu am văzut suportul ăla și am zis că ăla e, dar spatele e de la alt monitor. Nu cred că au LG de 360, mă. Sponsorii LG oricum. Păi da, dar nu cred că au ei de 360 ani, ce să zic. Ce, că nu există sau că n-au? Nu cred că au produs, sincer, adică eu n-am auzit să fie apărut. Nu are LG-ul. Da, nu cred că au ei, de 240 au sigur, dar... aparent există ceva. Ok, înseamnă că LG sunt. Da, interesant, bine, de fapt, pana mea. Toate 360 sunt bune, n-au de ce să se plângă jucătorii, dar de obicei făceau gure, adică știu că la toate concursurile cereau mereu Zoe, dar aparent... Aur sau ba da, mă, ba da. Vreo 7 branduri de monitor care au acum 360. This is actually very key. It's only one player down towards lower of Bit, who doesn't have any block utility available here. They're coming. They're going to have to be quick about this. When do they start making sound? Is it on the door swing? It's going to be very tight. If Bit can delay, if he can get that bomb carrier down, NaVi is set for the conversion of Alexi's opening. No, he needs help now. Here they come. Doors are open. 14 seconds. Toes are spotted. Bit just needs to delay. That's the bomb down. Time running thin. They need to push in. Need a frag. Timpul, băi, 7 secunde. Enough. We need to see the bomb down. Simple's done enough. He's taken down the bomb carrier. And that's a NaVi round. Tied up neat. Let's go, man. Let's go. Nu e chiar așa, Alexandru, că tocmai ți-am spus 6 producători diferiți care au monitoare de 360 de Hz. Dacă n-am știut că au LG monitoare, asta nu înseamnă că... Bă, ce căutați, bă, că voi sunteți din altă nație? Frate, lasă-i și pe băieți acolo, oricum nu înțelege nimeni nimic. De Poblil Coxilo, mersi de 20 de gifted, să rămână! Deci aveți mă cu gifted-urile astea. Ați dat o razna să mor eu, să rămână, mersi frumos. Okay, FURIA bounced back with a timeout. Bit did well, right? He got spotted first with the toes there, so great job from Cello. Yeah, that's what I was going to say. I thought Cello had done a world of good by actually spotting out Bit on that angle. It's not what you'd expect to be clearing. Well played by Bit in the end. He did deliver, and Simple closed nicely. What does that put Simple? He's been fragging. Yep, 7 from him, 6 from Alexi. Well, what did he have? 4 on the pistol. Yeah, that's true too. So that's an impact round. Ni deranjează cu jucători și pe alte monitoare. Dacă te deranjează, n-ai ce să faci. N-ai ce să faci. Bă, oricum, nu e diferență să zici că, domne, nu se poate juca sau așa, adică... Pana mea. Am testat eu 3 monitoare și... sunt ok, adică... Mamă, mult pe Mihai, a?
Will they find him around the smoke? Diligent of Furia. And KSCERATO's fragged 2 elsewhere in the meantime, so he's definitely back into his usual form. Ce formă are Furia acum? Trying to catch a timing. S-a băgat Ana, uite și already, there's no info other than the steps he heard, so they will be able to rotate. And they're probably going to start, well, see, look at this. You can tell they've gone for the lobby aggression once he's called all of that out towards yards, so they are going to be accounting for this. Here, deep red play, Alexi almost getting a double there. It's just simple and bit. Oh, he's going to be upset about that one. Felt like he could have done enough to resuscitate hope. Good job by Fallen here as well, knowing the number advantage, playing for, well, he's got the bomb. Hold on, maybe not playing for, for info, playing for the rounds here. And that's all going to be KSCERATO, right? 2 freebies as Yuri will spot out the AWP. Dinged him too, Simple, with 20 HP to try and maintain his AWP here. Just with that 1900 loss into the next, NaVi don't have enough for a full buy, so holding onto these guns extremely important. Simple could drop something. Înțelegi de ce îmi trebuie like-urile astea doar ca să le ținem comandate? Dar comandate ce se asta, păi, nu frate, la Major cum s-au strâns 21.000 de oameni? A? Sau cum, nu înțeleg, adică comunitate ce se asta, comunitate ce se, pana mea, tu cred că nu știi cum funcționează algoritmul în general de zic eu de nebun așa, crezi că zic eu pentru mine, gen, pentru sufletul meu să ies pe stradă, zic, mamă, am făcut 7.000 de like-uri. Când te explic că ajută chestia asta, ajută, ești nebun. Nu zic așa de nebun, că nu mai văzut să intru a doua zi pe live să zic, mamă, câte live-uri am făcut, am făcut un rol de sau să mă laud sau ceva. Vă zic că ajută, adică e o chestie, e un mod gratuit prin care poți ajuta. Cum poți să intri tu pe live și zici comunitate ce se asta, e asta. Îți garantez că nu e asta. Îți garantez că sunt o grămadă de oameni care habar n-au de scena pro, care nu știu ce înseamnă și cărora dacă o să le apar live-ul la recomandate, o să dea click și o să zică, ia să vedem. La ce se uită oamenii ăștia. 5 AKs for FURIA. They could just break NaVi, they could open the levy and get an awful lot of rounds. A fost bun save ăsta, încă un bai aici. Da, se nevoie să portugheză, dar, mă rog, un dialect, gen portugheză, dar un dialect brazilian, să zic așa. He loses half of his health for braving the flame. KSCERATO still responsible for the lobby push in a spot of another jumping CT towards the yard position. Looks like the information is flowing well though, right? They're oh, okay, this is extremely odd. You don't see this from a T perspective. They're going to just park Cello here at ramp, so if a rotation from Bit comes back at any point or anybody from Elbow comes to investigate, that's his kill. You're not clearing that at all. And they're retooling back towards A. Just looking at the economy and utility for NaVi, they've held on to an awful lot of smokes here. Also 2 mollies in play as well towards A. JL's going to be molotov off there by Fallen. Neapărat cea mai bună situație. Mai au ăștia de care destule. Dă molotov pe cabană, o să bagi un pic la balon pe gel. Au 2 smoke-uri. Smoke main and go. Yeah, Imma's going to have to do an awful lot here. Well placed incendiary. JL dismounted. And a spam comes through onto Alexi. It's good work from Imma in response. Fallen down. Lots of bodies behind that smoke. Great find from Imma. And a 3-on-3. They're light on time. Trying to brave the vent, but look at JL. He's hunting, sniffing them out. One not enough. Yuri can perhaps get down. Dar e lagul ăsta un pic la fraguri, nu-mi dau seama cine o să câștige duelul după recul. Că e reculul diferit, e lagat așa. 15 secunde. 8 seconds, the bomb's not going to get planted here. Oh, it fell down the vent on that SMG frag from JL, and the round falls apart because of it. Bit, just by existing. He'll take one, Simple going for some Hail Mary. No scouts is not far off the mark, but we stayed nice and close, tied up 4 of each. Stai, un pic așa, primul match, best of 3 eliminatoriu, un pic de pressure. E interesant. Eu o să fac Jack Select în a doua parte, adică în a doua, să fac particip și eu, ca și pro player. I mean, yeah, just spitting the bomb out. Doing a little cartwheel down the vents and the round was lost. Yeah, so the drops have come in. They're pretty tidy looking buys right now, but NaVi would love to build the economy. That they would. There's a lot of high intensity util. Are they going down the vent early? It looks like Art's trying. Hai că, mamă, lol, s-a băgat pe mine. This is an old FURIA play. Yeah, and it might work out. How aware is Alexi? He does clear it. Ce faci, mă, Alexi, mă, Hyper vigilant from the in-game leader. Așa de creier ești, nu? Da, seamănă un pic, fără mișto. Chiar seamănă. Un pic așa, un pic. Ce creier e Alexi ăsta, mă, degeaba cea lumea, doamne, e slab, Alex. We heard from JL in the interview that they've kind of tidied up some of their protocols and principles. Oh, he's faked that. He's trying to draw attention here. For Simple to drop in.
So he's committed to this top side too. He's so worried about a push. He's expecting lobby regress. Sau bine 3 aici. Sau bine... Nu neapărat, că dacă îi face strafe acolo are avantajul ăla de jos, dacă îi face direct strafe, dar... Depinde. Nu e așa ușor să ieși cu ținta acolo, știi? Try and flush Simple out. MS still postured, prime position to catch this hot push and fallen to firm presence. Simple. Good on to Queserato. Needs another, but it's good work out of the AK. Now they're in trouble. NaVi collapsing. MS still lingering. Oh, the multi-kill out of MS. Bravo, băi. Bravo, băi, Mihaiță. Nice, mă, nice. A plecat cu stică. But they save it nicely work from him. I think that's 3 in total from him, so he really comes alive and converts around. And he was using that hut smoke against them. He saw them lob that out so they could try and take the top hut fight. And he did was the on fake top of sound hut. cue as well, which was a genuine sound cue. Importantă runda asta, i-a băgat pe ăștia Neco, e mai... ține mai conectat. Dar oricum e polănigălă, dar e direct... Mi se pare că e exact stilul vechi, nu știu cum să zic, stilul lui Art. Cumva, scolurile alea, old meta. Ia vezi, hero e cheia. Bravo, băi, simplu. Cu pe ăla de Vinicius care simulează în continuu. He's going to try his luck. He doesn't have a whole lot of support out here, but he's got the biggest gun. He's not scared of them. He is not scared of them. It's like, great, you got a scout, that means you're going to try and fight me. Keep trying. Anyone else? Fancy their chances? Yeah, we got a third body on the scout. It is all Cello combined that do manage to convert. So Simple put back into the spectator position. Want to watch his team try and convert this one and get going for some crazy shots. His art, no surprises there. Yeah, that'd be cheeky. Why the hell not? A little bit more damage would be great here. It's difficult to see things getting out of hand unless Yuri is able to find a multi-kill here. Atacul mai joacă? Da, mai are, parcă pe la niște băieți acolo. Parcă, nu mai știu. Bravo, Alex. Bravo, Poio. Mai este cu Acau. Surpriza Yuri. Băi, e bine dacă... They will shortly, though. Whether or not he can profit from this surprise remains to be seen. Oh, he's paid a heavy price for that first one. JL, quick to just sweep it up. Pop Daniel, mersi membru. Collect a 6 and NaVi extend their lead now. A run of 3 from the defense. Mamă, ce e mână la coach mâncați? Ce anume, caietul ăsta? Nu la Blade ăla, avea ceva în mână rotot ca o lavalieră. E ăla de cu care poți să vorbească sau de, e un fel de placă de sunet de... Da, și le arată acolo dacă sunt pe mod, dacă nu sunt pe mod, ca să nu vorbească degeaba, cred. Cred că e greu rău de tot. Pe da. Poate să țină aia în mână. Poate să și prindă cum a prins-o ăla. N-ai văzut că Tibi are la bertea? Tibi? Da, antrenorul de la Furia. Tibi. Chiar Tibi îl cheamă? Nu îl cheamă Tibi, da, bravo Mihai. Nu îl cheamă Tibi. De ce seamănă cu Tibi? 1 la 1, ce-i? Nu am uitat. Re-smoke on towards Squeak. And he starts his silent mantle into that elevated out position. He loves making some noise, doesn't he? I-am mai dat un smoke GL ăsta, să nu dea smoke din poziția asta să fie auzit. Squeaky smoke redeploy. Squeaky smoky. Mamă, i-a băgat un pic la balamoc pe FURIA aici. Squeaky smoky. I-a băgat un pic la balamoc. Cu al treilea smoke în aici. Să-l țină mult, mai au și niște molotove. Doar el mai are de fapt, GL nu mai are molotov. Iar a venit Simple în A, se ia contactul, iar stau 3-a. Pare... Mamă, dar dacă îi dau molo aici, eu moară dacă îi dau molo, că n-au cum să-i dea molo aici. Bravo, bă, Costică, bă. Bravo, băi, Costică, bă. Mare bomboană de băiat. Ești mare talent. As he has to be. When you are that talented, the GOAT in the server, and you can't lose. You cannot lose a single series. You're going to be on a plane that feels like the same day as you arrive. I do love this though, right? Just dealing with any late moves that FURIA may have. They do have good individuals to walk out. S-a urcat pe cutie și a dat-o, a fost nebună. And bearing in mind, for FURIA, you've been staring at smokes for 40 seconds, hearing M4 spam. The next time you jiggle out, it's Simple laughing at you. Brilliant work. Well, this is going to be the second time. 7-4, hai că e bine, băi, părea rău meciul, da, e bine și a revenit.
3K across the board. We're talking 2.9. Este ca și joacă Simple și în ultima a fost mai vacanțe că l-am stăcărit pe Insta. Nu cred mă că a fost vacanțe, s-au antrenat. Sau poate au avut o săptămână liberă după ce au făcut o lună bootcamp, dar nu cred, nu știu. They have a bunch of smokes here, so will we see another smoke wall in play? Nu cred că a fost neapărat în vacanță, sincer, sau nu știu, habar n-am, poate a fost. Oh yeah, we did enjoy that, we did. Yeah, he had some mad moments with the CZ. Okay, Squeaky lurk smoke thrown out here to try and facilitate a drop down the vent. Is KSRO going to give this one a go? No, the CT is able to deploy an aggressive incendiary to hold them at bay for now. Ăla am pe Insta, dar nu testă ce face. That was his opportunity. Now the smokers locked him in. You see that little game right there? Both teams are essentially trying to just block. So the deep squeaky molly. Importantă runda asta aici pentru NaVi. Dacă își cresc un pic economia, poate să ia 10 rejeri pe partea asta. Now that it's faded, Emma has the power position, and their opening move when unable to find that space. Simple. Throwing that util and leaving, does that mean they're going to find the gap? Yeah, Bit's not quite going to get back in Robert, time. He'll hear all of this. He can let it pass. Simple to address it, turns the nade nicely. Looking to avoid any leaping tech nines. Oh, he pre-aimed it, still getting run at. Needs more, nice damage, still needs help. Alexi beat, needs to sweep the rest up. He's only got 6. He has a HE and he just needs to survive right now. They know the AWP has fallen into enemy hands. FURIA hunting him, Cello with 6 bullets of his own. Oh, can't finish off on Imet. Neither can Alexi, needs a multi. Is Imet there? And the AWP not hitting its shot. Finally, Art does convert with Simple's AWP. Still dicey. Very much so. Alexi hasn't reloaded. He's just opted for the USP. Perfect off angle. Well, not going to be cleared. And Yuri with the Tech 9, an AWP, and perhaps the rundă care dă un pic damage economiei. Hai să vedem să nu facă Yuri că stau un bușluc. Is it a safe assumption? He doesn't have the bomb yet. All right, 20 seconds. Need to grab that now. We'll have to reload. Very, very audible. Might get the plant here. No one's acknowledging this just yet. Oh, that should be a dead man. JL just in time before that bomb was a guarantee. NaVi, they've won out the CT half now, and it was a threatening one from FURIA. You could see the pressure they applied to Simple. You love the details from Simple as well, though, and that's just the fact that he's ready for the jump around the corners on both of them. Mamă, dar ținuți ținta asta adevărat, ești de ce și cu sticul ăsta. Bit nice, dai seama, e singurul și a băgat și capul în pământ, ceea ce e greu să... Mai pleacă un pic hitbox-ul că se cocușează jucătorul. Mare panară, mă. That's the solution. If you want the smoke wall to land, give it to the professor. Yeah, and Alexi B, he's managed to get himself into this power position as well. 4 players out here, just KSRO on the lurk. See what Alexi can cook up. And will let fall Alexi after cook, this perfectly placed smoke wall, get that opening kill as well. KSRO hiding behind that squeaky smoke as the lurk. That's the clear. Oh, Fallen's done a lot for FURIA. It's a big one from Fallen. KSRO can't piece together the round-winning double, but it still feels like this round looms for a FURIA 5th. O două molotove, nu știu că le dau mai prea după acesta. Mamă. Love this from Art. He's even cutting off the rotate. Oh, perfect positioning. Rewarded for it. Bit. The only man on the site that can perhaps destabilize this 2 versus 4, but they push through. He's been spotted, and now Cello eliminated. Just as easy as that. They're going to have to pivot. They're going ahead. Into the Simple resides. He's heard this. Fallen's not going to clear him, and now they've lost the bomb. A fumble from FURIA in pursuit of their 5th. A 2v4, now 2-on-2. Art, here's you. Nu-și prind așa. It's his headshot still. Nu-și prind așa dacă e. Just charging into Valera. Yuri trying to nice Valera. Control and oh dear, timeout please. That is a tilter. Apparently they're everywhere. That's what FURIA are thinking. What the hell just happened? Nu le lasă mă bit runda, mă. Isolated towards dark and is able to get away with that one kill. Asta e băgat mai devreme, nu prea vrea bit. Da, nu prea vrea. Și mai era un băiat Cristiano, spune că ei mai mor și următoarea de runde au urmat pe doi. Yes. E bine că fac băieții jinx pe chat. That's a very common flight path. So Bit did phenomenal work right there. This could have been a great half for FURIA. They can still get 6. They've left here again with a couple of purchases. There's a chance for them, but they could have had a whole lot more here on this T side. Here's Art doing Art things and Simple aware. And this is the thing, in the previous round it was a strategy, it was a game plan. This is letting the leash off a little bit and hoping to find those gaps, which is a bit more Art-esque. 4 cu 13 Art, Fallen 2 cu 10, nu prea joacă egălii. Fallen struggling as well. 2 for 10. And you can't really say too much about Cello either, but KSRO, Yuri, trying to chip on in here. Something dangerous with FURIA, isn't it? And
Ce mă enervează cum se vede când trage. Yeah, makes sense that he's trying to at least hold them off at the gate. Well, Bit's down here again. Let's see if he can handle this just as masterfully. Squeaky, blind on open. It's a nice little play that Alexi. Hai runda asta dacă ești. Un 11-4 să stăm liniștiți, să te populi tot. Tu ai dat 20 de gifted member și n-aveai membru, mă? Aia zic. Îmi place să văd. Și nici nu ți-ai luat vreodată membru acum, mă, de prima lună. Incredibil. Dar una te pup, bine ai venit. Boys, pentru membrii cred că putem să dăm vreo... Cred că putem să dăm vreo 3 cuțite de $150, mă, chat. Nu? Simple smoked. Jumping, spotted. He's in trouble now. Dead man. Queserato good for it. Oh, Alexi finishes it off, but now he's in trouble. He's only got a few bullets left. 7. Yuri to clear him. Oh, and damage inflicted now, making it work. Considering that AWP as well with the low HP. Bit. 11 bullets, all he needs as he finds the head of Cello. That was the healthy one. Now that orb is retrieved, but missing. No hope for him here. And with only 9 seconds left, it's going to be hard to hold on to this AWP. If they choose to chase, they have got the liberty to do so. And JL could have him. It's the smoke overlook. Oh, okay. At least you leave with something to celebrate, but otherwise, FURIA, this T's half. They got the 3 of the 4 rounds. 4 de 100, nu prea găsim o cuțită la $100 pe stoc. Foarte puțin. Pentru orice membru e valabil giveaway-ul, pentru membri, nu pentru abonați, da. They certainly have, Chad, but it hasn't translated or manifested. If they get one on the nose here before the halftime break, it could be enough, right? CT side get the pistol, maybe show a bit better on the defense here. Aggressive nade, Simple and Alexi being combination. Oh, this is a lot to deal with. Simple so blind. Alexi though, overlooked, forward in the position, pushing up yard. Cello will trade. Bun unghiul ăsta, păcat. Simple's dead too. That's the orb they saved. Fallen third frag, but it could lead to that 5th you were discussing. Quick reaction out of Ime. Protocols in place. He is now to fill the gap in the absence of Alexi. We talked about the iconic NaVi yard duo of Electronic and Simple. Well, Alexi and Simple making a pretty strong case. Yeah, that's the 2 heaviest hitters down right now. Oh. Awkward, awkward as hell. They block him for the follow-up as well. Te pup, Cosmin. Dani, bine ați venit. Tagged up Bit to 2 HP. Every time it feels like they put themselves into an advantageous situation, something just goes wrong here. You can see that smoke. Skew-if, I think, is the... Joacă în Arabia, da, în Riyadh, acolo unde joacă Cristi. În Riyadh se joacă, da. Unde se lasă fotbaliști în Arabia. Te pup pe tără. Jucătorii adevărați merg în America, unde e fotbalul mult mai... Te pup, Ionuț. Bine ai venit. Grea de-mi asta oricum. Nu, Vitalie. His aim is going to have to be perfect here, Alex. He's on 2 HP. Cred că se bagă Mihai acum o să ia info, da, s-a băgat Mihai să ia info, ar trebui să știe că stă aici. Is it bang on the mark? Doesn't matter. Doesn't matter. What a flashbang. And now on to JL. He's very exposed here, hoping to be overlooked. The first is great. The second not quite. Hai, me 1 la 2. But up the vent. And Fulton caught out. Perfect timing, accelerating into him, masking the chase. Queserato very low. And he's all getting pushed. No. And Queserato secures it. An important round. Messy all over the place really, but they can work with 5. 10-5. Bine s-a mișcat, i-a tras la main. Nice try. A avut la molo, bă, nu pot să cred, îl prindea bine pe dreapta pe acolo, ești bun. Ia, vezi un set ăsta. Și mă. Unlucky, n-are nimic. Oricum, e bine, ce ai? A fost, cât a fost la un moment dat? 3-2, 4-2 pentru FURIA, cât a fost? 3-2 pentru FURIA, de la 3-2 la 10-5, eu zic că e decent. Nu e bine, nu e rău, zic eu. Deci câștigată joacă cu bările alea negre, e 4-3 Black Pars. Pana mea, se mișcă mai lent un pic așa jocul, să zic, adică se simte un pic mai lent jocul, dar nu e nicio diferență, adică nu există vreo rezoluție care să-ți confere vreun avantaj, nu știu, din punct de vedere performanței, să zic așa, e doar cum se vede jocul și cum îți place ție feeling-ul jocului, dar nu există vreo chestie de asta. Băi, prene, bă, nu mai știi pe unde să-ți faci reclamă, băi, frate, băi, avem, frate, suntem ok, ești nebun la cap, sau cel puțin nu vrem țeapă. Vrem țeapă, prene. Te pup, vrem, ce zici? Ce mai ai la vânzare? 13 ens. Te pup, Dragoș. Față de Colon se vede că joacă NaVi mai bine.
Ia. Da, un city side bun, hai să vedem pe Tero. Pe Tero parcă au și ca bine mereu pe nuke. Da, au avut parcă și city side-uri mai așa, hai să vedem. N-a fost rău, adică n-a mers Furia pe picul lor, se ia doar 5 runde, putea să ia și Mihai runda asta 4 în total, eu zic că e ok. Iar rundele alea 4, o rundă a murit simplu afară, după o rundă a venit câștiratul l-a omorât pe Mihai înăuntru, l-a omorât și pe GL, le-a făcut mare păcăleală, alea au fost 2 runde și mă aduc aminte ce alte 2 cum s-au pierdut. În afară de asta ultima. Astea au fost 3, nu știu care celelalte 2 cum au fost, ce au făcut Furia, nu mai țin. Te pop, Trașcă Laurențiu, bine ai revenit, un an plus de membru. Un an plus. Ce păreai că nu mai pot da Q 4 oameni? Bă, o să fie interesant asta la CS2, o să fie interesant asta să nu mai meargă să dai Q în 4 ca să nu prinzi cu unul care să-i dai kick. Poate să fie și enervant că, na, e greu, știi, uneori nu prea găsești ultimul om, dar tot e cumva o măsură antitoxicitate, că sunt mulți care își luau kick, știi, când intrau 4 și cu 1 kick. Dacă nu era ala pe filmul lor și așa imediat, bam, la aruncau pe ăla și dau kick. Acum te arătai pistoale? Da, ce ai? Au făcut 100% Valorant deja? De ce, mă? E doar un format, n-are legătură. E doar un format. Incandați de pistoale? Nu e nevoie, frate. NaVi e... Doar un spam trebuie să faceți micuț când începe runda, atât. E simplu. Ce Molotov la fel, Feu la fel, sistemul de matchmaking la fel? Cum adică Heu la fel, Molotovul la fel? Bă, în primul rând, legătura utilitățile de la... Nu știu, mă, gen, singurul lucru care mi se pare la fel, meniul de buy seamănă, într-adevăr, și, cum îi spune, faptul că fac ei MR12, o fac doar ca să, mă rog, să vedem, poate nu se știe, poate nu rămâne așa. Te pup, Arturică, bine ai venit. Dar utilitățile, ce nu știu cum pot să compare, că la câți eroi de aia sau cum se numesc campioni la Valorant sunt, poate să semene unul să aibă smoke sau ceva, dar nu... Smoke-ul nu mi se pare că e la fel. Bine pe spam, băieți. Hai. Nu e rău. Or late round scenarios where FURIA felt like they were tripping over their shoelaces, but now onto the CT side is Simple with the P250 in hand. 4 kills in the first pistol. Da, mă rog, 12 cred că am mai fost la Counter, știu, parcă în trecut, dar mă rog, irelevant. Ah, the man who won the previous round. Yeah, he did. He closed with style, got them their 5th. 1v1, Imma remissed, and oh, K-Serato, he hits a second onto Imma. Nu dați că ne uităm la aceeași rundă să mor. Going to give FURIA a chance to really get this second half rolling. This was almost over. Just Mr. Alexi B. Yeah, Alexi B with a lot to do. No bomb. Very similar pistol rounds in how they unfolded, didn't it? He's going to be cleared. K-Serato! Whoa, okay, laser beam Glock in action. I'll take that, thank you very much. Cheeky P2K to finish off the job. What have you got for us here? There's so many like traps that he has to be worried about here. You'd be worried about individuals sitting on top of the bomb. Yuri with the steps should be noted now, so Alexi's coming into action quite loudly. He's loud about this, but I mean, if he hits his shot, it is still just a one-on-one as it currently stands. And now he's slowed it down. You want them to take these fights against you. Thank you, yoink. See you later, alligator. If he went back up the vent to top, he would have a clean A side. Yeah, he hears him chasing. Oh, he's going. A is clear right now. Fallen would have to go towards heaven. Oh, he doesn't know it. He's hoping to call the bluff here. So Fallen rotating away has actually given him an opportunity. 20 seconds. Fury found. They're not going to expect a second either, though. Alexi's clutch falling through his fingers with the time against him now. I don't think they'll let him plant. Swing open the door. They're not going to let him plant now. You can hope, you can pray, you can punch in the code. All the angle he's chosen, it's good. Gets it down. Extra cash to splash. Nice tare, oricum bun plant, important plantul aici. After all that hard work from Fallen and K-Serato. Uitați forțeze cu plantul ăsta, bun plantul lui Alex. And FURIA trying to be competitive on their map pick. I think we need to reiterate that Luke was their choice. Yeah, indeed. So we have Mirage coming up next, selected here by NaVi. But
Yeah, you want to be in a scenario like this, at least getting your map choice, right? It sets you up for the potential 2-0, but also goes, hey, at least we can go the distance, we can go all 3 maps. And that third map, in case you were wondering, is going to be Ancient. Most popular map over there in Cologne, and that's KSR's opening. But this is similar scenes, right? We had FURIA try and make their way down Secret Yard, and Simple just popped a couple of domes. Well, this was KSR and Fallen's turn. And Art, we've seen a lot of changes in positions, right, in recent times for FURIA. Now, they started posting over towards ramp an awful lot. Let's see if that's still where he finds himself. He's been given an orc here. Cred că mâine apucă să dau un meci ceva. Vedem. Ce citesc acolo? Scheme de la aici de la adversari. Spam does connect nicely. Doesn't find the frag. Across the whole squad descending. The reaction required. So Yuri's down there. Deci la Tero, echipa primește bonus când se plantează bomba, doar dacă explodează bomba. Gen, cine a pus bomba aia $300, indiferent ce se întâmplă, știi? Și dacă se pierde runda, toată echipa aia plus $800. Dacă echipa câștigă runda și doar s-a plantat bomba, da, zicem că nu știu, au plantat bomba și i-au omorât pe aia, teroriștii. Doar ăla care a pus bomba rămâne cu ea, $300 și atât. Acum vreo 2-3 ani, țin minte, mai ales în pandemie când au revenit mulți jucători, toți ziceau, pune bomba, să dea bonus. Bonusul, mai ales dacă ești în avantaj într-o rundă, nu prea merită să te grăbești să plantezi bomba, adică bonusul e insesizabil cum ar veni. They'd love another bomb plant. All around as Simple's hit another banging headshot. Deagle to the brain of Art. Now that bomb plant will go down. Baftă-i mei. If you could even find one, Simple can give this a good go, a good shake of the stick. KSRATO hesitant. He wants them to take contact ramp side first, and it's good work from Cello. He continues to do damage. Imed though, wow, threatening with low HP and a Mac 10. And all things considered, NaVi bomb plant, 3 frags. It's not the round they wanted. Să mai cumpăr o dată NaVi. Good value out of that round. So another plant here. I'm going to be interested to see what type of approach NaVi are hoping for into the next, because they have 2 players simple. Bă, nu știu, dacă bubuie bomba, nu cred că să mai dă bani, nu. Nu cred că să mai dă nimic. Sau să mai dă 100, nici știu, ceva de genul. Chiar nu mai țin minte. Știu doar că dacă plantezi că e 300. Must be fun doing homework every game of Counter-Strike. But some good shots there, a good plant, a competitive round. But FURIA make this just a 3-round game now. Alex, we have a nade stack, so we got a couple of options. Sunt optimile astea. Concursul ăsta n-a avut grupe, are direct play-off cum ar veni. Sunt optimi, e totul single elimination, gen dacă pierd aici au plecat acasă. Dacă pierd azi au plecat acasă. N-am plecat, frate, mă uit la noi. Dacă bat, joacă mâine la ora 9 cu Vitality. He left his treat at spawn. He's gone back to get it. Now he's got a deagle as well. Well, now you'd expect them to work yard here. At least have a look towards top, see if you did soften anybody up. Just try and look for some picks. A few more kills, as done in the previous, would be great. A plan. Mie nu prea place Nuke și nu prea plac de fapt Nuke și Vertigo, că nu prea înțeleg radarul, adică e foarte greu. Nu prea cer să fii atent, dar e cam greu. Trebuie multe meciuri ca să pot să-mi dau seama. Așa la celelalte le mai diclesc. Bă, dacă te-ai fi jucat 1-6, ți-ar fi fost super ușor gen Nuke, că... M-am jucat pe București la leagane.ro, pe tei.title.ro. Unde eram 20 și la 25. Bun. Bun! Car crash television, folks, as every deagle de ce s-a văzut așa, ca și cum s-a răsturnat cu mașina? A fost cu emoție. Intragișul ăsta. Nu. Hai băieți. But still the bomb down in a 2v4. Pleca reclama la ce? Yeah, it is, and I don't know if Bit's got... Oh, he's got more. He has surely got more. KSRATO comes to find him, save his leader, and now it is just about preservation. Mamă, vezi că banii erau groase dacă mai omora unul acum vii, erau băgat la balamut pe FURIA și le lasă 2 arme. E periculoasă runda următoare. Dau ăștia 2 SMG-uri, e un bai mai potent. Oricum, i-au luat la un halva așa, la o păcăleală, la o șustă, perșustă. Frumos băieți, frumos. Simple cu 2 rachete. Game 20 for 11 right now. Are și bula. Top of the server, KSRATO doing his best to try and keep up with the TS19. Are bula. Saving these two guns is going to be paramount here for FURIA going forward, with only 1400 loss bonus coming into the next. It's going to be quite Mamă, ce le-a tras incredibil oricum.
Dacă și Chelo intră și freaca la pauză. Bă, vă și frumos. Freaca da dis, frate. Să-mi frești freaca. Băi, frate. Băi, frate, băi. The breaking point here, potentially. So that's, yeah, okay. Lovely shot. Be able to do the same one towards Yuri. Just some bangers here from the Ukrainians, making mash of FURIA. Mamă, ce bucăți s-au tras. Doar să nu pierdă runda asta aici. Dacă iau runda asta 12-7, 13-7. And especially now that Gary has opted to take the timeout here, his third. Let's go. Auzi, primul rând, mie nu-mi plac francezii. Canații. Deci, Dacă era Radu Banciu. Dacă e vă francez pe live aici, na, știți voi. Rough shake of the stick here. Not a position you want to find yourself in, and once more their map choice. N-apare și să dea până la urmă. Bă, au băgat Italii din ce se mai știe pe acum, trebuie să se lanseze, se face remake la Cobble și trebuie să mai bage Inferno. Deci probabil săptămâna următoare se bagă hărțile astea și probabil undeva până în septembrie, na, teoretic summer-ul la americani e până pe 23 septembrie. Bun, bun, bun. JL catching him just with some spam, and you can see that they're considering even further aggressions considering the weapons. You've already highlighted just how important this one was for FURIA to try and have a viable route to converting their map pick. There he is, trying his aggression. Dar Mihai vrut de la început și pe overpass și pe nuke, el e primul bărbat care ia controlul pe mapă. He's showing to be more than one individual, and as they're going to redeploy smoke towards Squeaky. Oh, Simple even doing a bit of trash work here, just picking up a few of these loose guns, making sure they can't be salvaged. Shows he's well aware of not only the importance of this round, but what his opponents are likely working with. Yeah, and they've hit pause here, so they've allowed Emma to work towards lower. Now Yuri's going to rotate down, but there's so many unknowns for both of the teams here. It might even be back turn for poor Yuri. No. Oh, he's actually going to make some noise. Yeah, Yuri's going to hear all of this. He'll have... Emma's gotten so much room though. 30 seconds. They're going to go in towards the top side stack, I think. Yeah, I mean, Cello, he is primed and ready. Fallen can come up the ladder here at any moment. Dicey for NaVi. Just in time. It's not going to be easy, but Cello, he's holding his own. Holds his nerve on the MP9 spray. Finds JL. Down the vent they go. Simple still trying to work with Hut. Presence in yard. This is tough with 10 seconds left. I don't think there's a way to plant the bomb. Alexi's coming and knocking, but seriously, you have to roll over. You have to accept it. You can see the frustration on Simple and both Alexi's face right there. And essentially... Hold up, do we have anything else here? Any more kills to come through, Simple? Yeah, he's going to get away. The problem is, if a player is towards lower and getting as much space as what Emma had, he doesn't want to overextend it to the side, because that's where he has to worry about the rafters above him, the bomb box, dark, up towards ramp, all of those options become possible. But if a player is down lower, and he has that much room, and he's not taking any traction, there's nobody pushing back, there's nobody stopping him, nobody's investigating, no footsteps nu a profitat de poziția lui Mep, păi cum vreau să mai ajungă lângă el, mă? El trecuse cu smoke, da? Deci s-a dat așa de smoke și l-a trecut jos. A luat niște spații, a luat niște informații și ei așteptau 4 în interior. Nu aveau ce să facă în situația aia, că Ime n-avea cum să ajungă în spatele lor. Ăla era coborând în vent, dacă Ime deschidea ușa sau geamul, ăla lua info și îl bătea, știi? Sau îl omora dacă venea în spatele la rampă, era greu, n-avea ce să facă. It's been a couple of years, and they're going to keep running with this one on NaVi. But that timeout, I'm sure they're just trying to settle things. I-au citit bine FURIA aici. Saying hurry up and wait didn't really come into fruition right there for Alexi. Dacă l-urmau, păi da, dacă l-urmau... Either telling them where they went wrong or Nu, asta a fost planul. Unfortunately still with that scout. Și Trebor, bă. Da, dacă erau doi jos și intrau una, era bine, dar așa, na. Iar și runda asta e importantă. Iar e reset pentru, mă rog, NaVi nu primesc reset aici, fac o singură rundă de eco, dar FURIA dacă pierd runda asta e full reset. E importantă rău runda asta și se omoare dacă se poate, adică să nu mai lase cu vreo armă în viață să îi păcălească cu un save cu ceva. Yeah, and Fallen's thrown out that incendiary, but of course,
It only really allows Mamă, deschizătorul de drumuri în cap. Ia vezi nade-ul ăsta. You can see Yuri's going to have time to kind of damage inflicted through the smoke. He's got a full kit of nades. Confirmed, but Fallen has chipped away at Imre. Alexi not expecting his presence, and a nice find from Yuri just on the tip of the head. Simple on top of Red, dead. Furia for redemption. Te-ai infiltrat bine. Se uită ăla încoace, băi, nu cred. This is quite the angle he's opting for, really. Mă sparg. Nice find from Keserato. Extends Furia's advantage. A 3 versus 5. Molotov out does have to take a fight. Nice work. Team play and a NaVi. Is there more to be said? Fallen doesn't think so. Back of the head. Stabilizes the aim. And real contribution from that scout. Real contributions. Big win from Furia as they get another taste of victory. That's 4 CT rounds. We're already 5 rounds deep. Yeah, that should get you fired up as well. So a bit of energy now in the room out there in the tournament stage. As it might just have to be something light on. 2,900 into the next available here. And yeah, Fallen there, just making sure that was the headshot. You don't want to get a tag and let him get away. You don't want this big fish back in the ocean. So there's going to be some deagles again for NaVi. This time it isn't looking as juicy. Sure, there's some head armor. Don't think he'll be returning to that one, and well, at least spot it out and eliminate Simple. Nice work from him. Bine că ați revit-o Fallen acum să moară Jana. It's nice. Got any more of that with the AK now? He's found himself a weapon, but he knows that there was an AWP barreling towards him. They used the lovely bait to get bit across. It's nice. Good swing together. It's clear there's some team play upgrades here from NaVi. They're kind of calling for each other, baiting for each other. It does seem that there is a little bit more of a tightness to the unit. However, just a one-round game, Alex. The intensity about to step up a level here. Most definitely, considering the way NaVi stepped into this What half. is that? I think that's illegal, actually. Yeah, I think if there's one way to incite violence on the server right here and get Simple riled up, that is the purchase we're looking for. An auto sniper in the mix here. Do you know what's even worse than buying an auto sniper? Mamă, și-a luat... Mamă, și-a luat autosniper ard, are 6 cu 17 și-a luat autosniper, incredibil. Uite ce economie au NaVi la primul buy, Simple are... I love it! I love it! So aggressive, Yuri! Draws first blood for the defense. Bit could find the rebuttal. I think he will. No, he won't. Oh, he's gotten away! Perfect work out of Yuri. Throws caution to the wind. And now looking to make it a tied game. That's the type of play that they need to make happen here against NaVi. You're going to rattle them. They're down a man. With only 11 kills to his name here, it's going to make this 4v5 all the more difficult. Now, Arts, look, if he gets tested, he has to be good for a multi-kill. Like, it's such a great weapon for the job. E fresh interesant. Dar prost, că era smoke. Ce? Trebuie să mai așteptăm pe parcă, nu? Da, l-a băgat pe ăla la Balamuc, dacă era vreun smoke acolo, trăgea sigur. L-a dat așa pe fade-ul de smoke. Bring it back into fashion, I'm saying. E un fel de... really seen a whole lot of it since Sean Feleci de verificare, zic. Well, they're across. Fallen, he's seen something. He can work with that. Perfect. Onto Alexi B. Fallen it back to his AWPing prowess, and how Yuri's gone. Caught looking out main. It's ce zici, mă, fix acum, bine, mă, Fallen, mă, și Mongol să ne să joci deloc. Where do you finish? You've got 35 seconds. Bombs navigating back towards the lobby side, and with JL down, now Simple's walking into the unknown. Do you save? They're going to switch language, likely, to Ukrainians. Make it one, Simple, alone for 20 seconds and 4 to find. Arn hasn't had to lift a finger with that big gun. No, de la altă rundă. 11-4 a fost, parcă? Nu, 10-5 au la runda aia cu pistole și atât. Bă, nu știu, TS2 e dezastru până acum. De la runda aia de eco, dezastru, nu știu, nimic. Îmi dau seama dacă i-au păcălit cu picul ăsta și gen nou chestii pregătite, deși n-ar trebui să fie problemă de așa ceva. 100% trebuie să aibă așteptări pe genul, da. That 7-round streak on that CT half pistol conversion. Yeah, but how many of them? 1, 2, 3, 4 of those 7 were down to like these last 2 alive. Like Furia were getting close, just couldn't quite find the close. It was a very convincing half in the end. Chiar e mișto trofeu, degeaba acest. The buys are so good over there on Furia. We've even got about 8.6k left over on Cello. Bro, au fost la rampă de loc. There's a residual buy here for Furia, even if they lose it. So they're out of that scary territory here, whereas NaVi are down to a lighter investment. That's for sure. Lasă mereu câte unul. Lasă unul. You'd love to get something out of this. They want to test Fall, and this time they're going to obscure his vision with. Păi da, se și rotește repede unul acolo la rând. Ai văzut că și Simple venea. Molly.
Yuri ăla. Doesn't even lick him up here, so a Care missed poziția throw. lui 8 e în heaven, e rotație. Ah, ok. Când se duce la rampă să ajute mult sau se duce... Dar acum e ăla cu auto nu o să se mai ducă, cred. Îl lasă pe ăla să facă ceva. E full commit 3 na acum la cum joacă ei, știi? Dacă intră na e groasă un pic. Eu mor dacă stau cu 3 oameni acolo. With the type of buy that they're dealing with, obviously not feeling too much of a threat here. Now the Coboră de Brazilians jos. counting out the smokes as well. Just 2 remaining for FURIA. So with a minute left on the clock, they've already siphoned through a whole bunch of nades. And still, no worry over towards B. Art, the Dak, here we go. It's time for it to have its moment in the spotlight. Spotted and starts to unload as this is the perfect weapon for the job. Look at them, just one by one ducks in a row. Four are sorted. You might get all of them here. I think you might. We could have a Dak ace. You don't get them all too often. That's 4. Needs one more. MR spotted out. Not gonna hunt it. Come on, Fury, man. I reckon there's a handful of those. There's a handful of Dar fii those. atent că brazilienii chiar au suporteri acolo, incredibil. CSGO. The crowd loves that one though. Why not? And he's going to hold on to this as well. It's the type of weapon close range as well that you're not too worried to be using no scope. So Ce are frate arma? in the lead. Se joacă Here we go. frate. Down the home stretch now. NaVi scratching their head a little bit here. Haven't been able to draw anything out of the bag for what has been 5 consecutive rounds. We're talking 1 round in total so far on this T campaign. A zis simplu să îmbunătățească T-side-ul, dar T-side-ul a rămas așa, mă rog. Well, he understands that problem. Takes the time out the third one for NaVi. What is the chop and the change going to be here? I think more conviction down towards the lower side as a unit. They might be able to eke their way in here, but right now the blue wall of FURIA has been put up. However, with Fallen pursuing his own signature weapon, Art on that now noted Dak, there's something those rifles are not too comfortable with, and that's retaking. I see Simple's actually pulled out another, so 3 scope rifles in the mix for this one. Yeah, I think breaking into that A side. Getting a plant would just really rustle the jimmies of FURIA. Yeah, that's true. There's only been a couple of those, and that was early on in this half. Yeah, getting into the site is the first step. You're right. Let's see if they can even Ce get bani that far. are celul ăsta, are 10.650. Yeah, it's got some room to move here. Fallen's playing on quite a passive angle. He's done a great job in these caretaker positions where he gets the info, Ține a dormit. and then he can rotate around de la without băiatul meu. overcommitting. The Simple want to boost, that's the question. Sunt niște smocuri afară. În live de la 1.45, dacă nu am full energy, să mă spun chiar asta au făcut. Să stingă rush. Nu secret. Uite ce... Fallen's still going to at least be able to call that cross. Now one is slipped. MR across, bit very forward position. Does he want to mantle up, perhaps catch? Am picat polarul. Nas, știu că sunt 3 na. Bit's talking a lot here, right? I think he may have heard Fallen drop off of heaven in towards the side, which is pretty classic with the rear aggress. Facă split, na, dar uite, păi s-au băgat în... Mamă. Topside is fortified as hell. Cum ajunge GL ăsta cu bomba când e Fallen băgat în cabană? Dire straits, he doesn't even know it. He's in such hot water. Cello's coming, JL's not looking, and the round falls apart as easy as that. One more kill for the boys of FURIA. And Serato adds more. Look at this setup, it's so perfect, bodies everywhere. And NaVi helpless. Oh, they're going to spot it, he might get... Oh, Simple's lost everything. Not Fallen. Simple in CT spawn on the T side, trying to save that AWP. Da, nu știu, foarte... For days, bro. 13 grand, 10k on Yuri. And nothing on the T side. Like Alexi and Blade unable to contribute anything here. That was a clear change. Parcă a fost mai bun T-side-ul prima dată când au jucat împreună, nu să mor. Decât aici și nu mi se pare FURIA gen vreo sculă de echipă pe partea asta, dar... Lol. How's that? And that, look, Serato, this is the form you want to see. This guy's a beast, 24 kills. We've been talking a lot about Simple. He's been stalled out on 20 for some time now. Yeah, for sure. When was the last Simple kill? I think he's asking himself the same question. And in these rounds, how many frags are they even getting in this spree? It just feels like few and far between. There's not a lot of pressure being applied. That's why there's so much cash in the coffers here for FURIA. Yeah, no, they haven't looked particularly imposing at all. They've given away 4 kills over the last 6 rounds. That's it. 4 kills over the last 6 rounds. No plants. And there's more for Art. This is a shutout, Alex. Here comes more. Art's got the weapon for the job. Tacking up a couple. Warning shots. Oh, it's lethal.
Art is a problem for NaVi. They can't get through. It's fallen as well in the feed. What a lockdown CT side. We saw that 10-5. They just pulled the fifth out of the hat at the end there. But look what it's done to NaVi in the second. Their defense is absolutely perfect. Well, this is what we were saying in that first half. There was more opportunities for FURIA to win rounds, but they were fumbling. There were multi-kills coming in from NaVi individuals here within some of the later stages of that first half of play. Ce vrem una el? Dacă se duc cu pistolele la el, îi farmează, n-am nicio șansă. Înțeleg de ce nu încearcă să-i facă felul cu un AWP ceva acolo, să-i facă un boost ceva, știi că ăla trebuie să-i dea două glonțe. Oh, hold up. Doesn't get anything done with this. Found a gap, but they were ready for it. Shot on down and another round without a kill. We are talking adică la arme poți să-l omori dacă ți-ai AWP, îi faci un boost la rampă acolo, ceva, dar are... Yeah, this is a drought, a straight up drought. NaVi thirsty just for some bloodshed, something going their way, and you know that these kills from Art are going to be getting under your skin just a little bit more. Ramp, you kind of have to rule it out in your head unless you've got a game plan to try and turn up the heat onto Art's ramp hold. They need an opening pick. They need an opening kill here on this T side. An individual needs to step up. Oh, Simple's looking at Art. He's gone and looked at ramp early. The wall of smokes is deployed. He wanted to see if anything would be given for free. And across, MS sails. This is something. Look at the speed he's descending. Art has rotated. Now this is a less favorable position for Art. A common pre-aim. Imet, how diligent are you? Oh, not enough, it seems, as Art gets another. He was on 6 kills. He was. And then since the Dac come out, he's found 7. Bravo, băi, Art. Bun, Eagle. Incredibil. No doubt you got max loss, but a kill. Top pincer here. A kill is all they need to get the juices flowing. And they got to get through Cesarato. Mamă, sunt 3 aici, n-am This doi, is a mă great rog. setup. They're happy Și to ăla play these sus. bodies, debate and switch. And Cello spotted out now, hoping to be overlooked, hoping to be overrun. Cello even finds the frag. Will they be looking for another? No, they won't. Great work from Cesarato. Emerges in. Great from Alexia in response. He's going to get the bomb down. And this retake, we discussed it, not comfortable with an AWP and a Dac. You've got all the kits, all the money in the world, but it's 2v2. They have Deagles here as well if they wanted to operate with these. I might catch them on a timing. You might indeed. They're not ready for this. They're not ready at all. Are smoke card, trebuie să ajung. Oh. JL's a dead man. His fate is sealed. And now it all falls to Alexi B. He got 2 on the entry, now he needs 2 on the exit. Just to keep NaVi's hopes of converting Furia's pick alive. Time's on his side. Just needs to stop the defuse. One of them needs to get on it. Art's on the defuse now. Fallen just has to hit the shot. And it's 15 locked in. Furia are running with this momentum. Oh, and having a good time while doing it. I think Cello's expression right there says it all. What a shutout this has been. The bomb, the first time se pare că nu-i respect aici de bun. Contează what the fuck, se faci și cu orice armă. Arma e super useless mid-round, adică acum ai prins timing-ul ăsta, dar nu e așa folositoare arma asta și e și scumpă, adică, na. I-a omorât oriunde anti-eco și acum a făcut frag important, că l-a omorât pe ime, dar i-a omorât la eco. Nothing for this T-side at all. This is, look, coming into this game today, we know that things aren't settled in for either camp, but NaVi were the favorites in this one. We know that there's bound to be a couple of upsets available. You and me, we've all done it. And a lot of people watching through HLTV will have done the same. You've looked at Fury's recent results. They've been rubbish. They've been losing to everyone. The Mongols, 500, Sprout, Monty. It's the stark contrast to wins from NaVi. They hit the ground running onto G2. They've beaten FaZe. And right now, Furia picking Nuke for the first time out of the black box. And they're making NaVi sweat. Oh, we're back underway here, and what do you operate with? Bă, au luat o singură rundă pe Tero și aia la Digăle aici, bun. Să a fost... Geale rău de tot. There's a LAN to reap some havoc here. That's what he does best. Oh, he's so lucky that smoke. Yeah, he's using it well to hold the red cross, so he's serving his purpose, but that's on a timing. Pushing, oh no, he's got an in there as well, NaVi! Empty-handed at the end of the half, it's all good in the Furia hood, Nuke is theirs. Mamă, gen, mi se pare că, gen, știi, de departe cel mai rău set pe care l-au avut vreodată NaVi harta asta, jur. Jur, de departe cel mai rău set, gen, nu știu, n-au făcut, parcă au făcut același default în continuu, au încercat să schimbe acum, dar... Sau mor, chiar slab tare Nico. Hai să vedem, poate și revin pe următoarea hartă. Un pic de presiune
enorm acum, hai să vedem. Furia ce au jucat pe Mirage, au bătut 500 și monte. Să vedem, n-au părut convingător pe Mirage, dar mă rog, nu contează, că nu seamănă niciun mici cu altul acum. Furia o să aibă super moral. Ancient n-au jucat în echipa asta. Pardon, Nuke nu jucaseră în formula asta. Ancient au jucat 3 hărți și 7%. I-au bătut pe 500, i-au bătut pe Greyhound la Cologne și i-au bătut Monte. We shall see, vedem. Da, o să fie dificil. O să fie dificil. Da, nu știu. Deci e gata carieră speed, adevărat. Și l-a tras simple pe counter, dar după nimic, ești nebun. Nimic după, jur. Aici e sac cu rândul ăsta. Eu zic încă vreau să mă nu. Deci n-au jucat deloc B, am învățat repede și asta nu mai stac pe ea. Păi asta mereu stac pe ea că n-au pus presiune la vel, n-au vrut tipul ăla deloc. Adică s-au preocupat în continuu de afară, nu l-au rotit deloc pe ăla, nu înțeleg care a fost neapărat planul sau așa, că nu știu, mi s-a părut bine, eu m-am și uitat numai la toate meciurile, dar au apărut mostly cam același default în continuu. Nu știu, a apărut același default. S-au pus ratingurile. Ce ratinguri să moară Jana. E și GL. Și arată și cabine rău de tot. De ce renașteți mă Furia? Fix cu NaVi, bă, să mor eu. Bă, meciul s-a pierdut la Tero la runda asta aici. Nu, la runda asta aici, când au dat target aici. Dacă îi băteau aici, îi băgau la Balamuc, se făcea 13-7, controlau economia, n-aveau ăștia sniper, era perfect. Dacă îi băteau aici, au dat cine au bătut aici, au luat ăștia strict, i-au spart cu bătaia după. I-au luat așa rundă cu rundă și i-au bătut rău de tot. Au pregătit doar nuke? Vedem. Vedem. Pe net n-au arătat bine Furia ăștia, dar nu vezi tu că pe net e altceva. Uite, i-au bătut Sprout pe Vertigo, i-au bătut 500-2-1. Uite că aparent știu ce și Ancient. Furia, că au bătut 2 Ancient-uri, uite. Vedem. Sper să-i întoarcă pe ăștia, să joace mâine. Sper să-i întoarcă să joace mâine pe ăștia. Dacă pierd, rămânem doar cu Volt, care o să avem meci greu cu Heroic. Bă, ce turneu, bă. A fost un meci 1-0, nu e gata. Ați apucat chat să vedeți update-ul la CS2, gen ce s-a băgat și Italiu și așa, vreți să vi-l arăt în pauză acum, dacă ați intrat mai târziu? Sau le-ați văzut? Păi îți dau te timp. N-am să uităm la Shelly acum, chat, că e lung clipul. E lung clipul lui Shelly, o să ne uităm cred că mâine, e lung rău de tot. Unde? Are 400 de minute. Când începe meciul 2, 40 de secunde apare we are back, dar nu cred că începem 40 de secunde. Trează cam 15 minute între meciuri. Hai să intrăm în CS2. Arată-ne update-ul. A avut 0 kills pe T-side. N-au jucat deloc bine, mă, pe Tero, mă, ce ai?
Gen, nu știu, mi se pare că nici l-au pus neapărat în valoare. L-au trimis în continuu în afară, dar ideea e că el acolo trebuie să facă gen ăia ceva și să-i surprinde el cumva, dar nu știu, nu mi s-a părut deloc planul gen așa, mi s-a părut prost overall. Și nu zic că a jucat el bine, că n-a jucat bine, dar nu mi se pare că au făcut, nu știu, ceva. Vedem pe harta asta. Așa, bun. Chat, asta e arta pe care au băgat-o. Bă, dar înainte era, parcă intrai pe aici direct, nu? Parcă. Mai aveți umbre aici, bă. Bă, au nebunit în astea, mă, să mori de te dau de gol umbrele astea, incredibil. Deci update-ul e faptul că smoke-ul, mă rog, stai așa un pic. A zis că știți harta. Sau știți mă harta sau nu știți? E o legendă scrisă dacă e scarul e nob. Lasă-mă frate că au câteat alții și major cu scarul, ești nebun. Știți harta sau bag direct Miraj? Da, chiar Italy. Arată marfă, mă, mi se pare reușită rău harta, jur. Chiar e reușită. Bă, ca idee, harta are același layout, doar că are texturi mult mai faine. Și s-au adăugat două chestii noi pe harta asta. Unul la mână s-a adăugat culoarul ăsta pe aici, care nu era înainte, care ajută CT să vină să facă retake, să ia o staticii ăsta. Așa, ăsta nu era înainte și s-a mai adăugat ăsta, care la fel, aici te duceai pe cotul ăsta, așa, bam. S-a mai băgat ăsta care te duce direct în apartamente. Astea sunt singurele două schimbări care s-au făcut. În rest, nimic și, mă rog, nu mai merge să faci boost aici. Aici îți făceai boost pe ușă și te urcai pe hartă, nu mai merge să faci chestia asta, nici. Nu mai merge să faci chestiile astea. Scuză-mă, măi, am avut o urgență stomacală. Nu face nimic, frate. Am văzut, deznodământul. Da, trist. Da, am mare încredere că se poate întoarce. Dar ce te joci, Costin? Am intrat pe CS2. Am băgat și eu harta asta. Deci, chat, ideea în felul următor. Update-ul care, mă rog, pe care l-ați spus la zut, e faptul că smoke-ul a murit asta și cu 9 ore, dar mă gândesc că sunt aceeași persoane. După cum se arată smoke-ul ăsta, e un pic, s-ar putea să mai lase gapuri. Dacă nu se dă fix centrat, adică... Ia să vedem pe point-ul ăsta de... Mamă, dar cine mai știe point-ul ăsta, ești nebun, că aveam aici o... Point-ul meu era asta. Era asta, ia. Mai pică ăsta bine, oare? Regele smoke-ul ăsta. A, uite, dacă îl dai pe centru, pu Vlad, dacă îl dai pe centru încă pică ok, adică... E nice. Dacă îl dați pe centru, adică e good. Dar în conector nu mai e atât de... Adică în conector acum, dacă îl dai așa... În față cu peretele și vine mai aproape, s-ar putea să mai în față un pic. Mai. Oricât de în față să-l dau, mă, să ajungă mai încoace. Uite, adică o să ajungă așa și e posibil să se mai lase niște spații, doar că tot nu o să mai fie one way, adică uite, vedeți, se vede bine acum peste smoke. Nu mai are avantaj CT-ul, se vede la fel pentru toți. Te joci cu Zandu? Gom? Te joci cu Z? Ce să mă joc, mă? CZ. S-aud astele? Da, s-aud astele. Hai că mă pun pe mult. Da, nu știu, nu...
Nu văd cum ai putea să dai one way acum în conector, că orice ar fi, se umple... Se umple ăsta, conectorul. Ia, poate, stai să treacă smoke-ul, poate aici. Ia. Nu prea e cum să dai one way. Se umple, orice ar fi, se umple bine, îți mai rămâne pe aici, dar gen, te vede și ăla, știi, adică nu e ca și cum... Poate doar așa să te protejezi un pic, să-i blochezi pe ăsta. Da, mă, se poate sparge smoke-ul, na, că vii acum, dai direct hand-con, hai să ne-o dăm, știi, dar... Mă refer așa, să-ți creezi un one way, să... Na, nu e. Ăla pe vertigo o să rămână. No. Nici ăsta de pe bancă nu mai știți că era smoke-ul ăsta, îl dădeai de aici, te puneai aici, era punctul ăsta, îl dădeai așa direct în sus și pica pe bancă aici și vedeai pe sub smoke. Nu mai merge nici ăsta, uite, că se duce smoke în jos, se umple. Nu mai merge. Păi și e mai bine că e și mai simplu jocul, mai puțin de gândit. Nu e chiar mai puțin de gândit acum, că dacă îți dai smoke-ul ăsta în cont și zici aia, ai blocat, în orice moment poate să vină Tero să-ți dea un hey și să-ți arunce smoke-ul în aer, știi? Ți-l dă din partea aici, ia uite. 2 secunde, ți-a dat hey, flash, s-a băgat peste tine, ți-a luat-o controlul, știi? Adică, na, o să conteze mult hey-urile în meta. Nu există one way, că toată lumea vede același. Singurul one way care există și care o să rămână, o să fie dacă poți cumva, nu știu, să vă explic un pic, să dacă găsesc undeva o... Ia. E, cumva, nu știu, dacă poți să, genul, dacă te ține unul și tu te bagi și se văd picioarele, știi, și tu nu vezi de la nivelul corpului cum ar veni. Înțelegi? Uite, cum ai sta aici așa, da, ție se văd picioarele, dar tu nu vezi în față și ăla te vede, dar trebuie să fie niște poziții, uite, cum sunt sacii pe vertigo unde explodează smoke-ul în aer, ăla cred că o să rămână. Nu știu, merge să bag vertigo ea? De fapt, dacă am mers mire și nu merge vertigo. Pe vertigo s-ar putea să arate ăla. Să meargă smoke-ul ăla în continuare. Te pup, Andrei Topor. Ăla pe nuke? Care la pe nuke? E pe nuke cu smoke la main? A, da. MP warm-up end, MP freeze time 0, MP round time. Diffuse, nu, să vă știți. True a rămas, să vă infinit amount. E smoke-ul ăsta pe care, mamă, cum e și vertigo ăsta, incredibil. De te aliniei așa, parcă și de aici. Nu, așa era parcă. Dar nici ăsta nu mai e, mă. Nici ăsta nu mai e. Că se umple smoke-ul diferit. Știi că înainte pica smoke-ul și tu când țineai de aici, îl vedeai pe aia, vedeai picioarele, dar nici ăsta nu mai e smoke. Să mor de mai e, nici ăsta nu mai e one. Mai era asta aici de-l dădeai. Ia vezi de sus de la rampă, gen pe sace aia. Ia era smoke-ul ăsta, îl dădeai, uite cât ocupă ăsta. Ce anume? Cum ai dat tu smoke-ul ăsta în rampă, să te urci sus pe deasupra sacilor, cum ar veni. Aici așa? Din lateral. Nu, pe eu sunt pe live, nu pot să-mi dau seama. Nu. Deci nu, uite așa. Așa e one way, vezi? Că gen tu te bagi și tu nu-l vezi pe ăsta apăsat și că el îți vede picioarele înainte. Cam așa ar trebui să fie, cred că asta e ceva de genul. Dar mă rog, înainte era mai puternică. Dar acum vine ăsta pe aici, dar uite, vezi? Tu când ești aici așa, ăla îți vede ție picioarele pe sub smoke, vezi? Uite că și tu vezi dacă te pui în crouch. Ceva de genul, să facă ăștia un point, nu știu. Ceva de genul. Și uite, de la când se bagă tu îi vezi picioarele și-l omori. Și ai ideea e că îl și spamezi pe ăla, bam. Da. Păi faci gaură de aia, dacă te-a pus să tragi, îl omori din prima, nu? Dai smoke variantă din bază. Nu mai știu care era point-ul tata aici. Nu știu că era asta. A, stai mă, că n-aveam infinita, mă. De ce nu am infinita, mă? A început
harta. Cred că aici era un... Dar nu știu dacă merge. Putea să nu meargă de la TibiCretu sau să nu nimeresc că geam opa. Hai că le dau aici pe toate, dar nu mai știu că sincer am dat despre să smoke-ul ăsta. Uite ăsta pică, al doilea ăsta pare în care... Da, dar asta gen ocupă toată varianta, dar nu-ți dă niciun one way, nu e. Uite, doar îți ocupă varianta smoke-ul ăsta. Dar e mai ușor pentru CT să iasă acum, uite, vezi că iese și se bagă pe aici pe lângă smoke. Și stă așa ascuns. Scoate sunete când sar, da. Nu mai geam, bine geam tru, nu mai merge bine geam tru. Începe, mă, nu cred că a început, n-a început, că dacă eram spamați toți, e live? Ok, hai. Hai că ne mai uităm după, că sigur iau NaVi harta asta. Simple, making a meal of the full clip. Spamming away on the P250, pre-aiming to try and find Fallen. Now Bits, hitting every shot he takes on short side. Fallen not giving up without a fight. Regi la pistoale. Bă, dar de ce n-a spamat că începe? Mi-a scris 2 oameni, începe și părea că e troll ăla de dimineață. Bravo, Mihaț, 2 bărbați. Come on, guys. But solid work out of Bit there. He was supposed to just kind of be maybe even strafing through window or catching that short rotate. Singurele manuere o să fie astea în care se văd picioarele, altfel nu-mi imaginez cum ar putea să existe manuere. Ideea e că știi care-i treaba, mă, one-way-urile existau doar pentru simplu fapt că tu la marginea smoke-ului vedeai diferit față de cum vedea ala, mai ales deasupra smoke-ului, știi? Deasupra smoke-ului tu vedeai mai bine. Acum nu prea mai are cum să se întâmple chestia asta, asta e marea problemă. Înțelegeți voi? Eagle sound off throughout window. Quick smokes through mid, connector, and then Molly will land, and that'll force them back. So the mid control they were looking for under their remit as Art is just around that corner. The only defender of B needs to be cautious for now. In terms of reinitiating. Vedem mai multe smoke-uri în aceeași vese. Nu, toate, bă, ideea e că cum ar veni, cum răspunde la... Cum răspunde la cum e suprafața la hârtie, zic așa. Bravo. The bomb should be planted any second now. While that smoke's still up, JL gets it done. Re-smoke towards the window. Mamă, uite ce smoke dă bit, mă, de aici, să moară Jana. Ala, da, cred că s-a uitat direct. Bun, bun, antie, pe bun. Hai, băieții, haide, haide, Hagi. Să vedem cât de util va fi acest nou smoke, Jaxi. Băi, nu mai faceți bully, mă. Și ne mai uităm dacă e să bată NaVi harta asta, ne mai uităm după de smoke-uri de astea, dar nu cred. So danger is on the horizon for NaVi. Taking care of business here, and I think that both teams. Te pup, Denisinio, la mulți ani, David, să vâșcă. Din vară la steaua. Ai metalul banonei din greșeală pe Miraj, chestia de sub geam și e pentru under. Hai, etajul ăla de te urci, cum ar veni în balcon, self. With the single elimination, I think the serious nature of things, it has definitely reared its ugly head early. Vedem. No time to acclimatize either, right? You know, you get to go into these group stages and you get one game. Okay, maybe things felt a bit funky. We come back tomorrow, we try again. No second chances here. So if you're having a bad day at Counter-Strike, that's your bad day at Counter-Strike. That's what I love about this. We are grabbing a snapshot of these matches, a snapshot in a week, and it is the best team in this week who is going to lift the trophy come Sunday. Yeah, I do love that element of it. No bad days allowed. And consistency rewarded. Vezi că e periculoasă runda asta. Gamers8. Flush Yuri off of the balcony, and we have had first blood drawn. That's the B defender arc cut down. B is wide open right now. I wonder if they just send him in for a feed. Cum era să își pună numele BTN? Să pună un N la mișto așa, știi? Nebuneala mea. Și era tot zici că e Adrian elicopter de luptă. There's Gamers8's dig for good measure. Nice one back, long range. Surely Bits pro You should have a look now, especially there's some resistance over towards A here. Defensive smoke from Imma, the bomb could be scooped up here from JL. A reroute. And yeah, looking to split B again here. Bun.
Bine, pentru Furia, faptul că salvează armurile nu e neapărat cel mai rău lucru, că îi ajută la arme un pic. Deci te avantajează dacă nu știi utilități la început, după nu o să fie mai importante, adică o să fie foarte importante flash-urile. What their intentions are, and well, with the 40 seconds now thrust un onto the clock, început it looks like curios. they're going for exactly that. So E bine, e bine, e nice bine. calm ending here to round number 3. Fără auto e varză. Fără auto are 6 fraguri, ești nebun până acum. Cu auto, regele. Hai mă cu spamul cu Navi, mă, e 11 fix, bă, la ora 11 e cel mai bine să faci Băi, snipe. chat, după meciul ăsta dăm 3 cuțite de $150, da? Dacă sunteți membri și vreți cuțiți, spamați Navi. Nu scrieți bă nimic acum la sfârșit. Spamați, frate. I think as well here. E ora 11 fix, 11 și un minut. With their map choice, you're naturally feeling more comfortable, right? Were you expecting Furia to pick Nuke to you today, right? Maybe that came a little bit outside of the box here. Regardless, this is a good start. Regardless. Immediately we can see the intentions of Furia starting to take shape on our screen. So Hai prima rundă de arme, vreau să văd un pic de victorie aici. Trebuie să spamați până se termină prima rundă de arme, cum a spus Jaxi, fratele Costin. And a bang up from Caserado as well, but double orbs, it does free them up here, and it might lull NaVi into a couple of tricks if Fallen. Mamă, double orb direct, ești nebun. Fury, he's fancying himself a bit of a mid-aggress. Bravo, Mihai. Oh, yeah, Lima's got 6 HP left after that opening exchange. Cello will finish the job. It's a 4-on-4, just like that. Nice find. The advantage slips through Navi's fingers. And they have still got 2 warps in play. That's going to really have ramifications should they not convert here. Never mind losing them both. Bun entry-ul ăsta aici. În general, situația astea 4 la 4 sunt mai bune pentru Tero. Mostly. C4 in play here. They can take their time, they can park their bus, they can hope for a C2. Bravo, Simple. Mamă, hai că mai au 2 snipere. So the inquisitive Caserado falls to Simple's AWP. You still have the JO Palace play, bit on the extremity of the B apartments, and even a late window smoke to be lobbed out of Simple's hands here. I think Fallen is going to be hard pressed to hold on to the A site should they arrive. See Art, he's got full info of mid after he's swept through. Doesn't have answers behind the box, but no one home. But what's going on here with JL still parked towards Palace? Alexei floating back now to regroup with the Ukrainians. Oh, he's actually going to opt to go through middle here. So the round finish still up for debate. But with the bomb going through the underpass, it quite telling of what should be an A split for the finish. Most definitely. Fallen though, he's just averted his gaze from middle as that crawl. Oh, and they heard it. Simple heard the scope jungle. So what do they do to approach this? Certainly don't send JL. Dacă joci în clase în punctele și la premium, dacă îți faci lobby de la de 3 oameni pentru premium, da. Happily confirm Fallen's presence, strafes through. Simple trying to find the rebuff, doesn't do so. Fallen's skedaddling towards CT. He's going to be there in time, and Art's fired off another shot. Double orbs noted, and Fallen. Oh, what through the smoke? The orbs connect. The round is lost, and Navi again with salt sprinkled into the wounds. And Simple talking an awful lot as this one wraps up. Oh, he dropped the bomb across to Alexei right there. The spam of the AWP keeps coming through. You have to ask yourself, where can you plant that safe? And, well, this is quite the juxtaposition. You see the smiles on the faces as Fallen gets straight back into another call here. Wow. Yeah, that feels like a bit of daylight robbery, doesn't it? They did a good job to Ce runde, bă, filtere, bă. AWP's being able to find some form here. Important stuff. This was the Caserado frag. Oh, you see Simple just catching a little look at the noggin. And this is perfect. Art, he understands where that plant spot is, taking Hail Marys and able to connect. So that one is going to inspire them as they get their first CT side round on the board. The double AWP's retained and staying aggressive, staying forward and looking for fights. Fallen, he's done a great job. CT side a nuke, he was being a nuisance. These barbs, these AWPs are fine lethality here. Yeah, I mean, he's definitely not lost individual form during this integration process. If anything, he seems very, very comfortable with these new tools in his tool belt, setting him up. That's not to call Caserado a tool, more, you know, well, within the analogy. He's the sharpest one in the shed. Yeah, he is. That's nice. That's the one you go into first. But Fallen, when he's calling a good game, right, and he's feeling that's when you're going to see the better Fallen AWP. I'm not talking the flary stuff. Ooh, nice find from Simple. Now, it's not lethal. Art just saved by the clip of the wall. And they bailed him out with a smoke as well, so Art can try and get out of here and reposition. And Fallen has stayed forward. So he's got another kill on the plate right here. I don't think this would be expected. Yeah, especially if Caserado starts taking contact. Fallen's already got Simple. This is a perfect hold. Furia with 5 still alive. There's only 2 left now, and Bit 1.5 now. Incredible. After that nade goes straight down his game in Jersey. Oh, îi bat cu meta ăla vechi cu 2 snipere. Really early on within the second map of play here.
but it's exactly that. The second map of play and they've lost the first. And we're already talking about Simple talking an awful lot. We can only speculate what's coming out of the mouth, but the demeanor in the camp, when you're losing a couple of these rounds, it's going to start to sting. JL really want to hold on to a Galil here. 27 seconds left on the clock. Bit just hoping for a reaggress into him, and with the bomb down top mid, you just have to concede this one, don't you? So 5 staying alive, likely for FURIA here if they don't overstep the mark. And good guns, they have Chiar Mihai, păi nu te aștept să stea la mijloc hărții acolo, mă, te aștept să stea short conector. Poziția era riscant acolo. Ăla cum stătea la în balcon. Adică poziția aia unde stătea asta acolo urcat în balcon, fac pariu cu voi că nu o verifică nimeni nici bun, adică nu te uiți acolo, te uiți dacă e în partea, dacă faci săritură, dar nu te aștept să stea cum a stat ăla, plus că ăla te vede înainte acolo, se vede picioarele. Gen, ca să-l omori pe ăla acolo, trebuie să-i faci mare pic în crouch direct pe poziția aia, dar dacă faci asta, faci și sunet. Deci n-ai nicio șansă să... E poziție super strong aia, dar trebuie să te țină cineva mid, cum a stat Fallon acolo mid-round. Atunci e bun setup, uite, vezi cum a stat Fallon aici, bam. Uite, vezi? Eu am văzut direct picioarele dinainte. N-a avut nicio șansă, mea. Costică fier. Contractele din mâna lor nu sunt contracte, sunt scheme de la ei și de la adversari, adică practic și-au studiat adversarii și au văzut așa cam pe unde atacă, ce fac, ce setup-uri au, mă rog. Și FURIA se echipă nouă, au foarte multe chestii pe care ar putea să le scoată de la ei, dar da, probabil au mai șcat. De fapt au mai șcat de 2 ori Mirage și au văzut niște chestii pe care le-au făcut, na. NaVi, you know, we know in Counter-Strike, the smallest things can make that biggest difference. Oh, for sure. Bă, T-side-urile până acum, dezastru, jur. Adică, acum am luat pistoalele, ok, dar... Hai să vedem, oricum, e abia începutul, dar trebuie să ia multe potero aici ca să... Stăm și liniștiți. They're up next. Yeah, and Alexi's yet to frag. He's actually been caught out by 2 different AWPers in 2 different hands. Up and fallen in the previous rounds. See if he can get that T-side juices flowing. It's a big gap here. If they think the connector smoke's in place, it's body block. Oh, Alexi's going to die to an AWP again! Oh, that's a tilter. 3rd round in a row, Alexi's opening death. Nu s-a auzit de la mine, mă, ce aveți, ești de bun. Du-te bă băiatule la un control dacă nu poți să... fully and boosting over like this. Yuri should be spotted, should be, but just on the edge of that smoke. Re-smoking window from the boost, hoping that he can catch Yuri upon the fade, and he does. A profit for NaVi, brief. Ce bully faceți, bă, nu pot să cred, bă. Să mor, adică nu... N-am gaz de momentul ăsta. N-am dat. Și că mi-e rușine să moară Gianna aici de bun la cap, e cel mai frumos lucru să te bășești în viața asta. Băi, frate! Not expecting another, why would you? The point is these unorthodox setups and this more flary Counter-Strike of in your face, if it's working, you can continue to snowball. Adevărat, e păcălească rău de tot FURIA. Gen, te zice și Spangi aici, gen... Nu se aștepta Emel al doilea și a zis, why would you, adică... It takes too long to solve. Look at this angle. It seems like it's going to be rewarded again. Rewarded. Simple. Thrust into the clutch. Let's see if he's still got his individual prowess about him. Ready for the fall and clear. Not ready enough. Another AWP-centric round. Art with 3, Fallen with 2. Bob's your uncle. Double AWPs convert and 3 on the board for FURIA. 3 consecutive, mind you. And this means we can continue to build on what was being spoken about on the desk, right? They were discussing, hey, that dack towards ramp, it means that ramp's essentially shut down and maybe NaVi don't have enough in the book to be able to deal with that. Să dau înapoi, să dau, mă, cred că s-a auzit ceva, m-am mișcat eu pe scaun, nu știu, m-am mișcat așa pe scaun și m-am așezat iar sau nu știu, bară. They've been a bit here, there and everywhere so far, so it's hard for NaVi to get tabs on this and to be able to expect where it goes next, and it's a bit difficult to get entrenched in a half of Counter-Strike. Oh, the nade molly combo puts Bit on 37. He should be a dead man and is. KSerato backing up Cello on the B side. Simple mid-deagle. Well, this is where it could get dicey. We've seen them lose to Deagles before. Nuke was a problem. He's got the aim, and he's rewarded for it. That is a huge opening, but there's more where that came from. It's Fight Club right now. FURIA, the Hydra. You think you've killed 1, and then 2 more arrive. But look at this, the bomb doesn't know where to go. It's just scrambling now back over towards A. Maybe JL's perfect. He has averted his gaze. Yuri rotating through CT. Simple bringing the bomb through Palace. No one will hold that, so the bomb will have safe access. Ce le-ai făcut Mihai acolo? Ai luat direct așa la joacă, nu? Ca la Major, să mor, am mai făcut o fază de asta la Major. He threw a smoke, that order was coming into play. Art's investigating, this is a kill every day of the week. Thank you very much, JL. Bomb's going to go down. Alexi let off the leash, and Art now looking to save. And that aggression we were just praising,
that unorthodox, that volatile style. Și-a luat pe Veri la joacă, Mihăiță, bravo, băi, tată, băi. Crezi că le-a căzut rău moral la 10-4, n-a pierdut Mihai ultima rundă pentru și 4? No. Oricum pe Nuke puteau să-i bată, deci la ce s-a jucat, dacă lua Mihai ultima rundă și nu pierdeau anti-eco-ul ăla, îi spărgeau cu bătaia, dar i-au lăsat să intre în meci și, pana mea, au avut un plan bun Furia cu... Au avut un plan bun. Cât e scorul acolo? 1-0 Sevilla. A avut un plan bun cu dual nubu ăla, cu auto-nubu. Ce vrei, asta este. That one's gonna feel good considering some of the rounds 4-3, here that we saw nu? the Hai mă cu frustrations for spam-ul cu Navi Navi, mă. starting to E creep rundă in. important acum. Da, vezi că runda asta ar putea să se bage meci aici. Hai cu spam-ul, mă. E important, mă. E 11 și 10, mă. E o oră fixă. Hai cu spam-ul. Pentru Navi. Și cine nu-i cu Navi, știți ce se întâmplă. Timeout this time round for FURIA. So a conversation to be had here. Now, as mentioned, pentru 9 ore jumate de live, 6.000 de like-uri pentru 9 ore jumate de live? Dar ce? Meciului vă dau un cuțit, am crezut asta. Pentru membri. Da. Hai, Vitalie, nu fi supărat și tu, Costică, hai. This diffuse kit, at least one of which. Here it is again. This is the kills that cracked it open. The second was huge, catching CosminD, who looked more than ready for the fight. JL with the gap out of Da, și JL ăsta nu s-a lăsat mai prejos, se atras și la kill that was necessary. So a good round between the two imports. Simbol tot e nervos. Mamă, nici măcar un gest. Not looking too happy, but it's all right. It's simple. Yeah, absolutely, it's simple, and we've seen him, you know, look like he's Fii bă mai prietenos, băi, Costele, bă, că nu e bine, bă, așa, o să mor de tânăr, bă, frate. Not to be written off. Dacă ai inimă rea, băi, frate. Mamă, nici măcar un zâmbet să mor. Trage-o prepared. He is. Yuri. Oh! Executed with robotic precision. Nu știu cum să-ți explice, next level Ciborg. Gen și-a luat line-up că știa că o să stea la în poziția aia, cum a picat smoke-ul, gen a auzit cum a picat smoke-ul, că nu a picat nu trebuie și și-a dat seama că l-au să-și ia one-way-ul acolo. Și și-a făcut drop fix pentru poziția aia. Eu am crezut că i-a căzut calculator. Fulham still has a sideline. Him as a dead man. Oh, not with a flash like that. Perfect setup and knockdown. Not going to overlook CosminD. Maybe they will. He's going to get away. The smoke's still up. Out from the Alexi hunt for the trade. Still an advantage for NaVi, but for how long? Cello. He's dug in deep. Hoping to be overlooked. Try and catch the timing. NaVi encroaching. Big rotation here, Cello, you're on your own. Yeah, he's dead. Bravo, That's fine from Alexi upon the fade of the smoke. Art, though, he still has his AWPM play. And then CosminD doesn't. Loses his... LOL! And the collateral onto the bomb pad! He's hitting another onto Simple as well! This would be an outrageous clutch, and he's done the hard part now. A one-on-one, JL, can you hold your nerve? Because Art's coming for you. Walking forward. Play the fade. Play the fade, Art. With a collateral 1v4 now to the 1v1. Îl omoară Gel, nu-l verifică aici niciodată. The barrel's out! Bravo, Gel, wow! That would have been ridiculous! That would have been play of the damn day. Can you get Ferească any Dumnezeu, better și than soartă that? The ăștia, collapse mă, on ești the de plant, bun, the au și soartă, scramble, mă the jur. repick in. It was Băi, almost frate, bă, nu e brilliant. posibil așa ceva. He gets the third as well. After pulling the trigger on the first, they repeat. Bine și simplu. And he punishes. We'll see that one again. Check this one out. Bomb, bang, headshot. Din omul n-a încercat să joace runda aici, a încercat doar să salveze, uite. A încercat să salveze. Yeah, Simple trying to post up on the line just gets wrecked. Well, look at what this has done to the finances here. If Art had won that, that would have been impact from the same position. Remember, he got the kill through the smoke on the planet. Yeah, that would have been massive. So close yet so far, and we can see now how much of a void that creates. Salvează. Îmi placă și mie gura, măi, frate, măi, îmi placă și mie gura după 9 ore jumate. Scuzați-mă. Și voi spam acum cu a încercat să salvează în continuu. Nu faceți, vă rog. You take a look at a couple of the individuals here are slow starting right now on FURIA in this first half. It's Cello with 1 kill, Yuri the same. So plenty of time for them to get activated. Window smoke lobbed out. So working on this standard mid control, and look at this, they're going to have a biff here. Yeah, I like it. No flash, not so good. The spray only gets to a couple. Hang on, there's 2 P250 frags here, and CosminD nearly had another Simple opt to the Glock. There's no head armor present, and not even hitting another good shot. Simple will catch him before he falls. Triple out of Simple. Let's go, boys, let's go. And a 6th for NaVi. Considering the very light on investment, so not too shabby for FURIA, but it's the rounds that we're looking for here. Remember, Ancient as the third and decider. If we need to get there, Băi, dacă rezi, nu mai dau niciun they cuțit, frate. definitely want to take us the distance. Timeout to be called here.
Second for Blade. De ce nu iau arme de pe jos imediat? Se așteaptă să fie cine apă lângă arme. Hai, noroc, băi, frate. Hai, mulțumesc. Se așteaptă să fie cine apă lângă armă și na, așteaptă să verifice toate unghiurile, timingurile și așa. Six's already pretty good first half on the T side here, but I guess he wants to do as much damage as possible because you win this one, you rip everything away, you're going to see another FURIA partial investment here. Buys are through, no kits, light on in the util department. We've only got 3 incendiaries in the smokes, we've got 3 as well. So this is where if you're FURIA, you might have to operate with something a little bit more aggressive. You might need to go for a big move, but you don't have the double AWP setup that we've seen Art and Fallen rocking. It's just Fallen. Tu ești băiat bun așa, dar nu știu, nu... Out of the gates here, we're going to see... Ești tare ca o vodka. More preference towards A here from NaVi. Alexi selling a bit of something towards top mid. Mamă, cât de important a fost un de-ala Echo. It is a very standard 1-3-1 open from FURIA looking to defend this middle. Now util raining over towards A. This is to keep them moving, keep them rotating as someone's going to scuttle back, grab a little bit more. They're going to continue to sell this fake over towards A here. That's all this is. And look how much util they've bled out of FURIA. They didn't have a lot to deal with in the first place. It's nice. It's valid. Bravo, and it gets better for NaVi. Immer catching Cello through mid, advancing through the underpass. It forces what little remains of their util out. You can see CosminD trying to re-smoke towards the connector. Gets it done. More pressure applied. Oh, he's looking for Yuri. He's actually hidden in the smoke. Doesn't have anyone to confirm that. Oh, kissing in the smoke. This is not okay. Alexi, 30. Oh no, it's worked absolutely in the favor of the South Americans. 4v3 now. Make it 3-on-3. With JL onto CosminD, they can. You'd think him is trying to kick up as much of a fuss as Simple's pushed into the site to do it on his own. Bravo, Simply. The bait and switch. Immer spamming his gun. Draws the attention. Simply Simple tilted. will find him. And do your save. As mentioned, if they lose everything here, going into the next one, they're 2,900. Hanging around, lingering here is Fallen. It's in their interest to hold these guns because you see it's tempting. Especially these two who felt like they've had an awful lot of impact here, but to close this one out, no kit, no smoke to get on that bomb. Doesn't even have enough bullets to kill 3 of them. He's only got 2 left, so I guess if exits, he can safely hold on to his orb from CT, and after firing off that shot, that's you gotta be careful. Mark the hunt. Yeah. Oh, Simple. He's lost out. Fallen, running away, backpedaling with the T2K. Someone needs to finish him off. Okay. JL takes the AWP away. That's going to feel good as Art, it's grabbed it. Art, oh, Immer's just found him there. You can see JL celebrating. Just let you know what's happened off camera. Immer's come through the vent. Părere de arbitri și calitatea fotbalului din MLS, din punctul meu de vedere, MLS e unul dintre top 3 campionate. L-a omorât Mihai pe ăla, mă, l-a omorât Mihai pe ăla. Cred că și l-a omorât. Da, l-a omorât și a luat AWP. That is massive work. This is, I know people are fed up with banging on about it, but there's nothing more important in Counter-Strike than the economy, right? It dictates the guns that you can have, the opening moves that you can have, the amount of resistance you can put up here. And this is it, FURIA, just being able to offer a couple deagles, 5-7, a couple of smokes, give NaVi a taste of their own medicine if they can, and that would be a great way to get back into this game because it's now a 4-round run here from NaVi. They are looking hot. Te pup, Răzvan, DJ. Again with these B splits against the lighter buys, they've opted for this a couple of times. At range, coming up short. Yeah. You know, you don't hate those type of fights. That Molly not gonna do anything for them. It means Art can perhaps start to do some parkour. Oh, good awareness from Alexi. More required of him. He's got the bomb as well, so it's risky. But he's only up against these unarmored pistols. He's scary now. CosminD's known. Look at this angle as well from CosminD. He's kind of clearing through short side. And this boosted player, Cello, gets nothing done. Deagle shots a hit. Great one out of CosminD. He makes a pair before he's finally sent down. And the rest falling into place for NaVi. Come on, guys. Come on, come on. They'd need a miracle here, wouldn't they? Fallen and Yuri. 2v3. Ține jail pe Simple care trece în side, bun. Really against it. If Yuri had the go-go gadget arms, he could get his... long range. Could still be on here. Oh, it certainly could have been. I think with the loss of Yuri, Fallen's going to be hard pressed with no armor, and yeah. Mamă, picul ăsta, l-am văzut la critic pe ăsta de pe bancă, așa de băgăi rău de tot picul ăsta. Comfortable on Mirage on this T side. The nuke did look like a little more rough around the edges. Simple trying to motivate the troops, trying to get himself resituated and just shake off some of the murk that had accrued. Probably for himself, right? Yeah, oh, yeah, exactly, exactly. But here we go, back into double orbs. Deci tot pierde NaVi care până. This is where FURIA have found their success, but still. Având în vedere că au pierdut versus Astralis care au bătut parcă pe Heroic și
Bă, e ok, mult. N-ai cum să faci fiecare hartă. Mai pierzi una, mai alta. Important să câștige best of 3, nu neapărat hărțile, că n-au cum să aibă toate hărțile pregătite. Oricum cred că, sincer, nu se aștepta nimeni, cred că să aleagă Furia în eu. Pe Counter au dat-o cum au dat-o, dar pe Tero nu se știau niciodată, gen, cred că erau la feca o să știa la altă hărță, nu știu, că nu părea că au așa un plan, ceva. Mamă, la știu pe ăsta aici să bag, incredibil. Dacă au runda să facem 11-3. Zic eu. Depinde de saver, că dacă salvează ăștia o armă și un AWP și o armă... Că nu salvează. Da, 10 se face teoretic dacă nu comi, dar 11... Păi, crezi că nu o să facă 2 de eco pentru ultima? Nu, pe acum au bonus în continuu. Iau 3400 bonus acum. Da, bine, avem că îi joacă 2 polare. Fac una de eco oricum, 2 runde au 6000 deja. Da. Nu, acum Furia nu mai poate să primească reset, adică în punctul ăsta orice se întâmplă nu mai primește reset. Corect. Right, Imma to smoke window, Alexi for connector. In unison, mid is now a question mark for Furia. It's not the biggest threat though, they are banking on it being an A and here they Ce se întâmplă, Dan? Bit first, dead to Fallen, good catch back, JL goes wide, he gets another, somehow JL doubles up. Still competitive though, look at Fallen, he's ready for all of the engagements, now looking for him. Serato caught out upon the fade, Imma's doing so much, he knows there's more! Oh, and on the jump up, makes it a 2-on-2. Orps still trying to fight tooth and nail to make this around, and a missed shot onto Alexi. It's absolute pandemonium. Simple's got his orb trained too. Going for pot shots, Fallen does not want to give this angle to Simple. He wants to take it from any other possible means. Jumping, baiting, hoping. 2 orbs for this retake, and that's the fight. Uite, vezi? AWP-ul double op la retake, baftă, ești nebun, nu mă arăt în baftă cu AWP-ul la retake în situațiile astea, gen. Nu, AWP-ul la retake și dacă le intră, dar... Asta a fost problema mereu la meta-ul ăsta cu double op și de-aia nu prea se mai joacă. Uite, See, that's why he's here. That's why he's here for that hard-hitting analysis. Too many misses. Au luat runda trecută? Runda asta? La 9-3. E banan Negev nou, dar e slab arma. Nu m-am uitat la meci ce joacă Halan, bro. Nu știu. E slabă rău arma. E hero, mă, că avea asta mai mulți bani și a luat hero M4. Nice work, takes down Alexi. Art's the only one with the rifle and he's managed to already draw first blood. Alexi's been having a real tough time, a real tough go of things, but Art's allowed to escape. Ne-i bit mâncați. This is very proactive from Serato. He's actually pushing out the apartments, calling it all clear. That information flows. How far does he go? The bomb's top mid. Interesting boost they're going for. Are la full control la B. În runda asta, că am un sentiment neplăcut. Face spam repede cu Navi, că e periculoasă rău. Face spam repede cu Navi, că e gros. Bravo, Mihai, bravo, Mihai, V-am zis? Vedeți, frate? Vedeți ce s-a spam? A spam doar Andrei Topor. Acum am vin și băieții, da. Erau pe spate. Nope. Yeah. Wait, what? Huh? Go. Didn't Simple hear him? Isn't that why he stopped? I thought that's why he stopped moving. That's what I thought as well. Because he was definitely running. După Mihai, unde e? I'm not going to run into you. Jokes. Changed my mind. What was that? No. Peculiar. Okay, well. Well, now there's an AWP that they weren't otherwise going to have. Perhaps going to be brought through. We'll see. JL is hot on pursuit. No scope. Serato aware. Grabs himself an extra. Sau fast zoom cum se zicea la 1.6. Drop that smoke to hopefully. Mitrau fast zoom-urile la 1.6. NaVi are really quite mad. Give me that AWP back, sir. They have mollies here. They could just lay in the floor with flames. Why not? Can't be too far, can he, boys? Has to be in the stairwell. Always fight off the shot. That's enough. That's all they needed. And Imma will remove it. So 4 in total for Imma. Simple. I think he's probably a little bit baffled about that. Frate, dar se simte mă că e acasă, nu? Îți e supărat Simple? Contează dacă supărat și joacă bine, e supărat pe viață. Patru bărbați, da. Imma did bail them out, right? They lost that opening kill, gets 3 kills controlling the rotations from that window room, so great job from him, and then even removes the AWP, but we're back underway. Round number 14, aggression again. Will we see another opening there?
for Alexi B. Oh, Imer had art in his sights. Should Bravo, still be băi. finished off. Nice cold from Simple on the boost. Quickly leveled out. Good from Yuri. Over the smoke on Con. Molly forces him back. And Trebuie să mai aștept un pic să vină Molo în cor acum. Teamspeak throws a couple of spam bullets into that window smoke and has a lineup for his Con smoke. Does Yuri need it now? It seems he does. Liquid pe NS și are pentru Liquid, dar n-am zis, mă, că NS sunt buni, au ajuns în finala la Cologne, nu vă aștepta să joace bine NS. NS au ajuns în finala la Cologne, chat, adică nu ne-am uitat la meci, dar poți să ignori faptul că au ajuns într-o finală la Cologne. De acum citisem pe Redo în pauză. LG ăștia, gen de sponsor la concurs, au lăsat monitorul ăsta de 360 la începutul anului. Very interesting. Nici nu cred că se găsește în România, to be honest. Mamă, a plecat direct în ammo? A, dă-ți vom de palat și încă. Mamă, i-au bătut derby pe harta lui Liquid și acum e 13-3, barou pe Two now on the side. This is awkward for NaVi. It gets better for Fallen, hitting all the shots he takes. Multi-kill out of the AWPer. Locks down NaVi on the B site. Only Simple remains. Barrel spotted. Simple missing. No scope headshot on top. Tras bătrânicu! Te pop, Diego, mersi. It looked like he was just leaving the site, evacuating. He was going to force that rotation. He was just redeploying. He was helping out the A defenders and then locking down B. Fallen doing it all. Gangster. And they are going to grab 4, so something before they head into that halftime break. But remember that first map, Alex? It was, you know, it was a 10-5 half. They salvaged it at the end, and I understand that this is the CT side of Mirage. It is a CT side of map, so we'll pump the brakes. But at least something for FURIA and the Brazilian fans to celebrate here. Yeah, style points for sure. He's going to get another one. He's going to get another one. Fallen playing these angles so well. Sets himself up for success. He's going to get away with this as well as another body dropped. It's Imer this time. Removed from the equation. Fallen, he liked the way that no-scope felt. He's playing the fade of this smoke with his Fallen. And Alexi B is his next victim. So stylish. O singură dată cum mai face așa pe live. The godfather of Brazilian Counter-Strike. Might have another here. He certainly might. But we'll have to move at some point. Yes, if Fallen doesn't bring the fight to him as he has been. Well, he's found success from this aggressive. We've seen this setup before. He's communicating. Hai cu set. Despre pe Fallen, nu. E cel mai bun meci al lui de un an de zile. Uite ce faci. Gosh. Okay. Ești că e bătrânul ăla care vine la sintetic și are genunchiere și de nu trage în toate pozițiile. That was the drop so bad. He's just resisting the temptation and he's rewarded. Ladies Ah, and ok, bine zice gentlemen, Fury with sincer. a stylish finish. Take a look at that. E bine, dar mi se pare că aici ultimele runde, nu știu, v-au omorât Simple pe ce au făcut boostele, au făcut felul ăla în under, după care după s-a grăbit Mihai, a murit peste smoke acolo, s-a pierdut runda, mă rog, că le-a tras Fallen ăsta bucăți acolo, bam bam bam. Și acum runda asta, nu știu, au făcut ceva, nu știu care a fost și ăsta, de-aia au omorât ăsta repede, deci cumva cred că parcă se putea un pic mai atent, nu știu, ce ultima rundă, cred că puteau să joace un pic mai altfel, dar mă rog, n-a fost rău. Băi, trebuie să faceți spawn neapărat, e importantă runda de pistoale. Da, că la luat pistoale ar fi bine. Nu de alta, dar e târziu, dar să mergem și pe runda, pe harta 3. Și nu de alta, dar am luat și eu, că întoarce NaVi cota 2. Chiar ai luat? Da. Cât? 70 de lei am pus. Bă, frate, un meniu. 70 de lei și am pus și la City 3 Plus la pauză. Adică... Că stă 3 plus cum ar veni? Dacă se mai dă un gol, ești... Două? Dacă A, 3 mai dă unul mi-a plus. ieșit, logic. Ah, ok. Nu e de la peste 3,5, e decât 3 plus. Peste 2,5. Ah, ok. Știu, frate, oricum, și-a ratat Sevilla singur cu portarul, a ratat vreo 2. Păi și cât e acum? Ce minut e? 1-1. Minutul 67. A, se poate, mă, frate, mă, e deschis oricare rezultat. Dă, mă, ce ai, n-avea. Aici e problema mea mare. Dacă întoarce și NaVi și se mai dă un gol la City, dau și eu un cuțit. Hai că... Ce le faci, bă, Fallen, te păp al capone? Să mor, ți-ți place asta? Asta mi se pare tare, ești nebun. Du-te, mă, zici că e de-aia de să pui pe tort. Dar păi știi ce au făcut, nu? I-au scanat 3D. Știu, am văzut. Cu aparatul ăla. Nu știu, nu-mi place. Se pare, e așa ceva, nu știu, e ceva. Ce vrei? Vă place chat? Ce vrei? Trebuie să vină cu elemente de-astea mai așa, mai de show, că nu ai arenă, n-ai public, n-ai cum să mai umpli timpul. E
din punctul de vedere e trist, dar nici nu puteai să faci o arendă de aia goală unde să nu vină lumea. Că Vreau să facă pe unul să facă jumbo și lucruri, nu știu, să țină pe picior. Ești pe Ovi în stânga? Zici că sunt jucători de FIFA, Samor. FIFA 98 zici că e. Samor de nu zici că jucători de FIFA. Că se uită la Gaulesmo 150.000, uai de capul meu. Șut na praznic și apără Bono. Și Axel, ai bătut la 32, eu la 43, pe... La bătut pentru jocul ăsta pe calculator, frate, nu pentru în general. În viața la 43 de ani ești tiner. Mai ai jumătate de viață. Bă. A, nu se mai auzea, nu știam ce se întâmplă. Știai că Bono a fost în probe la Piatra Neamț și l-au refuzat? Nu știam. Nu era suficient de bun, mă, frate. Cum în clasă? Cum fără probleme n-ai văzut pe luza rapid. Da, mă, că e puțin rău de tot ce ai. Nu poți să-i iei în serios pe băieții. Chiar sunt puțin rău de tot. Poate peluza lui Feci Național, Los Platanos. Mamă, că ăla are 1 cu 8? Nu, are unde, mă? 1 cu 8 are Chelo. Da. Okay. Băi, în primul rând e Celo, nu e Chelu. E Celo și da, are 1 cu 8. Chelo. Păi aia că era follow, nu vezi 17 cu 9, să mă originat în spate bătrânul. A, da, uite, monitorul ăsta e făcut-o cu Nvidia. Nu vă mai roadeți băieți unghiile. Nu e frumos. Spam cu pistoale, boys. Spam cu pistoale. Spamul cu Navi. You do or die, right here, right now, Navi. They're working. Hai băieții! Hai băieții, hai de Navi! But still, is there a conversation to be had, Chad? I don't know. After the second half of Nuke, anything's possible. I agree, but I feel that we should be headed here towards Ancient. Navi would have to emerge right now. Ancient, yes please. They would have to fall apart at the seams. Fallen is on one, by the way. After having, you know, a full team effort, a full fantastic Serato, Yuri, Cello, all in 20 plus on the first map. Now we've got Fallen at 17 and 9, and he just looked divine on that first half of play here on Mirage. Maybe he could do something. A pistol would go a long way. It's a B fake here, Alex. Okay, let's see if Alexi can find that kill cleanly. He's actually been smoked off. This works to their favor. It's going to force a rotate. He doesn't have answers. He doesn't have answers. Oh, but simple. He's found someone on the boost, hoping with the bomb plant now that they can get back in. Not faked in the end. Mă, uite-l pe Mihai unde e. Să rampă cu doalele, hă? Simple. He's not dead to Fallen's Glock. He's surely dead now. Fallen, yeah, gone. Ăla e departe rău un under acolo. Mamă, ce le faceți, băi, frate, băi? Bravo, băi, Mihai, ai venit și tu la retake. Mamă, bravo, băieți. Da, băieți, așteptați-mă și pe mine. Băieți, sunt și aici. Am venit și eu tocmai de la B. Are 2 km pe ceas, Mihai. Yeah, but I like the idea that I think that pistol keeps it. The reason I thought it was a fake, I guess it's because Fallen could keep it versatile. If they get into B, they can follow through and plant. If they don't get into B and it's a B stack, well, then the players coming through connector, window, they can try and make their way back towards A. Regardless, a decent attempt there from FURIA. Bomb goes down. It does facilitate a force buy. Și-a făcut pași pe ziua de azi, gata? Has not been going swimmingly. Forțează ăștia, e periculos. Asta e runda. Să ia pe asta, ești nebun. 13-5 și stăm și noi pe spate liniștiți. Ca precenii. Bravo, Mihai. Oh. Crezi că-l omoră pe ăsta. We'll also cop a little bit back in exchange here. Right now, they want to try their luck over towards B. It is just Alexi. Jail extended here out short as highlighted. But they're in no rush. They're trying to level the playing field, wait out some of this early CT utility, make sure that you take your time. And here they come. Yuri through the underpass, 3 out top mid. Nice exchange from JL. He gets his smoke down as they deploy their own. Simple, forced to acknowledge the flames. In fact, he's actually gone forward. They won't clear this. Hurt them. Trigger discipline is a risky game, but it can be rewarded. This time, not the case. Yuri quick to the draw. Bit's in trouble.
now JL's got a lot to deal with. Art's managed to get away as well, not for long, not enough bullets. And Bravo, băi, Bit, ce smoke îți dai. Că bă tot aici. That smoke well, delays by catching that bomb player. Retrieved now by Cello. Sandwich occupied by Yuri from behind the stairs as well. This favors NaVi. Bravo, reveals bă. himself. Cello distracted. Yuri upon the fade. Good awareness from Bravo, Bit. băi, Bit. He's zoned in, and Bravo. so are NaVi. They're making it very clear they want to make this Valera, second map a Aroș. quick one. Yeah, and that was great from Bit, right? Dropping that smoke, it creates so many. I-a făcut bine bait Imea aici lui Simple. Avea puțină viață. A murit repede acolo și a făcut bine bait. Era să ia, poate la 2 cu el, dar s-au făcut ghost oricum mulți smoke. Era greu să mai facă ceva. Bine rău așa, Bit, bine rău. FURIA will be down to an eco, so as you're mentioning, yeah, it is going to be quite a quick one over S-a towards pișit el de sub casă și a dat smoke acolo. all but locked in here. Something I'm really interested in is to see how quickly Bit adapts to the language change. Well, he's the youngest member of this team, right? So Yeah, you'd think. For him as well, I'm curious. Like this is one of the biggest hurdles, and it's something that I've spoken a lot about. But now that we'll just see a bit of a cleanup here. Now that almost every team is international, it kind of takes the punch out of it. It's just how quick you, as a team, are able to I guess, get those code words, be able to talk CS lingo. Well, yeah, but it's also about the mental picture you paint yourself. You know, like. We all know it when you're playing with your 5-stack and everyone's communicating. You create a mental picture of gaps and what's occupied and how you have to play it. When that's all in a second language, your picture's a bit blurry, you know, and sometimes you make a foot fault that you otherwise wouldn't. It also is like what level of intricacy are you used to in your communication as well? Because some teams like you're saying, with a phrase or a saying, it might imply a lot more. So creating that database, that log of the way that you want to talk about the game is huge as well. But I think for Alexi, that may be one of the benefits that he has. And same for Jalen Imma, because they've both been in international teams before this. Alexi has had an awful lot of experience in international teams ever since the Ents project, which was in Finnish. So he's had a long time, and he's also played with a lot of different players. So at this point, you would hope that Alexi understands some shortcuts, right? I'm sure he won't give us any of these tips, but maybe once he, retires, there's going to be some golden nuggets from somebody like Alexi, playing with such a plethora of players over so many different international teams, so many different players and cultures. But regardless, let's get this one back underway. Bit of a limp smoke out mid here. You see this from the T's. It helps them scour behind it and take a window fight. You don't have to smoke window. Ce face bă, Mihai, vai? Really cheeky. Gets one, looking for more. Cello emerging from the smoke, successful. JL and moving into the AK as well. Not bad. Not bad at all, considering Cello started the round with 2 frags. He's done an awful lot. He's doubled his score. Impressive frags as well on top of that. Now, Bomb is interesant aici au încercat să isolated at the moment, so that bit hunt could have been the end of the round. You see they've hit the pause though, right? You've got Yuri and Cello. Dacă îi trăgea și lui celul ăla, îi spărgeau cu bătaia, dar și cum ai ști în smoke acolo și l-au omorât așa, a mers, i-a făcut straight de la puternic. They can just save here. For NaVi, they have so many rounds to work with. If they gamble incorrectly, it's all good. But Bit... Mamă, timing bun aici. He's been tested over towards ramp. Now it's Alexi's turn to activate. Cello keeping his head down, and almost another there for Cello. Good round of damage, but Alexi's still in this. 2-on-2. Yeah, they made a game out of this. Alexi, huge plays from him. Default plant this time. It's not bad. Oh, a bit deep. 40 HP, fallen close. Caserato catching the cross. FURIA looking to at least get something going on this T side, unless Simple's feeling damn, it's fallen again. A narrow miss for the clutch from Simple, but that's FURIA. Back to their winning ways with their first team round. N-are Mihai, dar e bine, poate să cumpere. Unul în viață, o să cumpere star ăsta aici. I-au dat armă lui MMO sau? Mamă, nu știu, la pistol. Alexi vii blacklist și 11. What can we use to differentiate between default plant default and default plant sandwich side? De membru, bine ai venit. Anastasia Roșculescu, mersi de abonare, popcorne, Vlad, bă, dacă sunteți noi un subscribe mic, nu uitați că mergem la Iași. Pe 26 debutează echipa României la Iași, da? 26 august. Ne uităm la meciuri direct. Ianis Hagi, Nicușor Stanciu, Coman. We would call that Goblin. Yeah, Goblin. Dacă nu e 26, duminică sau cum vine? But you always have to be a little bit of a goblin hiding there, trying to come out late with a exactly. naughty play. I'm stealing Goblin. Goblin's fine. And Firebox is 6 different boxes. Anything that's Molotov, I guess. Yeah, right. Here we go. Oh, look, should we start? No, we can't. If they win this one,
we can start. Okay, well, you can see it's a bit hodgepodge for NaVi here. AWP sure, Deagle and Famous, that's the emissions, Immet with the aggression. Look at the gap he's got to work with, but no one's interested. Alexi's alone and only equipped with the Deagle. There is no first responders here. If they find him, they're running at him. Rotations are through. JL just about in time. Already 2 bodies spotted. It's Cello, first victim. JL light on ammo. He's still sticking around. You got to reload. Gets away from it. Alexi's not been spotted. Needs to stabilize the aim and gets at least CosminD down. Messy spray. How does he tame that for a second as well? Gets bit with the Galil. 2-on-2. Very much up for debate still. That Deagle's not great, but that spray from Imma catches Yuri all onto Fallen. Ferească Dumnezeu s-a întâmplat runda asta. Acum a tras Alexis și cum stă încă în viață acolo, mi se pare absolut incredibil. Mamă, când a tras după ăla în short, simțeam niște mucă nu nimerește, jur. Cam tras eu. Nu mai zice așa că trăgeai mai bine. Bă, frate, dar bă, mersi mult, Costine, mereu ai fost un prieten drăguț și cu caracter. Glumesc că o făceai direct pe aia lui Bogdanu SP. Da? Știi pe aia Bogdanu SP? Nu. E un meme cu Chunky care stătea ascuns pe Miraj, dar nu la Ninja, pe partea cealaltă și dă la raj la triplu și rupe un încărcător după el. Pe USP. Dacă îl găsește cineva e criminal. Stai în viață și tu, Alexi, bă, I think he might have. The fact he's opted for he knows. Now there's a smoke on him, no kit, but it's going to come down to a duel. Now with 15 seconds, he does have to plant. He does eventually have to plant, but does he brave a fake, or has the audacity to go for the full plant? Fallen in this 1v2 to give FURIA hope of a 2-0 and to eliminate NaVi. This would be a huge Bravo, băi, Mihai, băi. Băi, Alexi, băi. Băi, Mihai, ți-ai luat și AWP-ul. Both of these guys look almost mirror in terms of the frag distribution. Mamă, era, și cum era Fallen acolo, fierbeam sub proprii. Mai putea să agita acolo, nu mai putea, era așa. Dar vezi că are 21 cu 13 Fallen, nu mai suferi, Zar. La profesor. So he allows him to get that bomb down, which is great for FURIA because they know how many casualties they just took down. They won the previous round. They can get another buy going. Noi bai cu Mihai. 10 seconds left and he has to plant. You make sounds. You make a couple of steps. Fallen, and then you hear that second plant. You know it's GG. You know it's GG. I think with somebody like Fallen, he's probably the type of individual who'd full commit anyway. He's thinking about he's thinking if I get this down, we're all going to get a little bit of a bine Mihai Ronde, a făcut fake la al doilea plan. So right now NaVi, they're not out of the woods just yet. L-a ținut la unghiul acolo, l-a băgat la balamuc. So even though the scoreline is 14-6 here, this still feels like a NaVi map. If FURIA can win this, take everything away, break them, right? They're going to have to deal with this, then a force buy with NaVi on da, e periculoasă runda asta, dacă îi lasă cumva NaVi să ia runda asta. Could be a 14-8, but they're going to have to find tooth and nail here. Se ia runda asta, NaVi acum și e chill. De la 15-6 se închide orice ar fi meci, te pun Florin. It's great for info. Yeah, he's got nothing to report B-side. Been quite the opposite. That's a good molly, forces him back. He goes wide. He actually wants to try and take the fight, and Cello dead. Ooh, nearly another 1 HP left on him. Fallen, dinked down. He's heard all this. Yuri knows. Alexi should be a free kill for Yuri. Fallen's doing it all. But that bomb is still very much not down. Now molly CT. JL. Oh God, Fallen's not dead again. He lives on. Bodyguarded by CosminD. He's planting now as well. He's done it all. He really has done it all. And now an awkward retake as well. FURIA, they can send NaVi back to the Shadow Realm. If it wasn't such a hero, CosminD. Oh, Lord. Shot, and he's popping off as well. Yeah, well, they know what it means. We just discussed the finances. We just discussed what this is going to do to NaVi's buy. There's still a chance in this map for them to try and claw it back. Îl anunțase ăsta zi, simple, nu? That's massive work. Dar nu cred că i-a dat info, mă, sincer, sau nu dau seama. Nu se uita acum, cine a omorât 2 și nu s-a dat info. I'm saying Fallen's doing it all, right? Like, he's going to call the round. There's throwing util, then he comes out, then he grabs a kill, then he gets across on 1 HP, he smokes off a choke point, then his teammate dies, then he has to plan. So intense, isn't it? You just keep it going. It's super intense. I mean, when there is elimination always on the line,
You get mistakes, but you're having your hero moments too. It's interesting to note here, NaVi didn't go for the all-in shove, right? Nu, mă, ce e că s-a uitat la sandwich cumva, nu știu. So they can have 2 rounds back-to-back with lighter investments. Ori a dat timp, ori a anunțat că poate să iasă, ori a luat flash, se gândea că a plecat și a schimbat poziția, nu știu. Go back to nuke, there was a massive couple of rounds where they were able to pull them off. No Da, stops nu in the aim știu. department, right? So Părea că n-a dat timp, dar cred că a dat, nu cred că n-a zis l-a luat. You really tighten things up because NaVi, this is where the individual can take a few more risks. Oricum e bun bai ăsta lui NaVi aici, fac aici un bai, poate-i păcălesc cu 2-3 ar cu armuri de fapt, cu 3 armuri. Și dacă nu, hai. Oh, there's that Deagle. Oh, not again. Hai, Valeri. Can't concede to a Deagle round again. One is enough, says Fallen as he catches bit. Yep, send that Mac 10 in towards that site because as we can see, și după care o să cumpere la 8. Nu, după să cumpere la 14-9. The other bomb side, and I think as the sound cues are coming through, they understand they've gambled incorrectly. Now the question is, do we just want to hold on to this, or do we want to look for exits? Because the finances of FURIA aren't great either. Do we want to let them get away with 4 saves? Art might be able to try and pick up this rifle off of Cello's dead body. So he's at least investigating. Bă, Florine, mersi frumos de 0075 step up. Trying to stay a little bit of a nuisance and spotted out here. Yuri will see 2, and there you go, damage. So not bad. They might even be able to grab this AK. Fallen coming over. E bun aici ce fac NaVi, că dau damage. One save, but you don't want to give away the AWP. So an AK should be retrieved here. These are working out nicely. By taking Simple down as well, you can see how humble they are, and he is chasing even more. I think JL's well aware now. Certainly, Alexi B and JL should be fine. Hot shot, not far off. Careful now, JL. You really want to carry that through, don't you? Okay, so a couple of extra. Era îngrijorat de la ce l-a omorât pe Alexi când făcea retake la TV. Însă iasă din cont, s-a uitat tot mid după el. Da, cine știe. Da, nu știu, pana mea, probabil o să... Probabil nu vom ști niciodată, sau poate apare pe voice în faza, nu știu. Oricum ce a tras pe șeratul ăla. And he's, well, been given the graces of retaining that AK, so we'll see how much more damage he can do. See if he can add 5 to that. That would be very impressive. Seems almost set in stone that FURIA are going to be making this just a 14-9 scoreline. Oh my God! Has actually found Yuri's walk. First blood drawn, the AK save rewarded, but the A site being tested. With the knowledge of that rifle's position, they do walk out. I say they, it's Cello, supported by Fallen. JL has opted for a reposition. You don't love this for FURIA, do you? The Brazilians feel like they're on the rope with this opening death going against them. Yeah, and they're rejigging the defense as well. They only have 1 smoke, so the choke points are limited here. There is definitely a world, but do we live in it? Where JL can find some more. Retail sales through. Cello, access to sandwich. Oh, damage, frate, Oh, and the Eagles, they're distracting. JL connecting, hitting his headshots. FURIA with only 2 alive. Can they really recover this, or are they going to fumble against the light pie? Da, 4-2, el în con ăla. USPs and Deagle. Cello doesn't seem to think so. He's taken down Immer. Art strikes as well. JL's rifle still a threat, maybe not for much longer. 10 HP, JL still nails it. They're so low. Cello, can you be the hero they need? 14 points of health on your opponents. You just have to hit the bullets. One more onto JL. Cello says play on. Hope is not lost for FURIA now. Biggest round for Cello so far in this map. He was on 4 kills coming into that round, and 4 added to that tally. Gets himself up to 8. Sure, it seems slim, you know, it's not having a huge amount of impact, but that right there is massive work. That's 15 locked in. It's against that lighter bar. Everything starts to fall apart. There were so many issues that they had to overlook right there, but a clutch here for Cello, big stuff. Pana mea, erau să-i bată la eco, puteau să-i și bată acum, închideau meciul, dar e ok oricum. Shrug that off. It's like, hey, we just brought in an AK, it was saved, we had a couple of deagles, it's all good. We've just forced a 3rd time out. The score line right now, 14-9. This is still our map, but it's starting to heat up out there. And for players aici, dacă FURIA dau o rundă bună, intră în meci, dacă iar runda asta e GG. He needed that one. He's going to be, look, he's a pocket rocket, Cello, right? You wind him up, you let him go. If he can have a game, he can be a bit of a force. And you've had a good clutch from Caserado, a good clutch from Cello now. Impact from Fallen and Archer. Da, uite, nu mai au ăștia bani. Yuri just needs to have his moment in the sun.
Dar nici NaVi n-au. Uite, Mihai n-are molotov, Simple n-are molotov. That's 3 in a row. Will there be more, or can Simple disrupt? He was perfectly flashed off of the line, and Fallen was posted. Gets the info, gets the frag. Simple gone. Advantage Furia. Can they convert cleanly? NaVi, their hopes of taking it to 3 with such a convincing lead, winning the pistol, getting themselves up to 14, and now, well, that gap, it's closing. That's Fallen's 5th opening kill here. Doing a great job, and that's Simple's first opening death, so... O flash de rampă. Flash. Got to shift the tide here, as we are just about to head down that home stretch. This time round, plenty utility left over for Furia for that finish. Nu prea ce să le fac aici. Decât să încerce să-i prindă undeva, dar... Aici doar se omoare prin smoke, dar în rest au verificat mid-ul full. Ăștia joacă și runda de aia, gen, justă cum ar veni. Ce înseamnă rundă justă? Adică, uite, vezi ce face arta asta acum? Oh, no, he's not. Runda era în felul următor, vezi plantul pe care îl face Yuri? Dacă se băteau ăștia cu ei, ei plantau de triplă și venea arta asta și asigura runda. Dar pentru că n-au văzut pe nimeni, a început arta asta să vâneze, dar dacă nu, arta asta juca ultimul de aici. Rămânea în casă ascuns, sărea aici și venea și făcea pic ultimul din short. Trăgea spre bombă. That could have, like, if Art was able to dispose of that, and I'm trying to think where he possibly could have, he didn't have too many options. Maybe thrust himself back towards middle and try and connect with his teammates here. Throw it down the underpass. Yeah, this would be a massive save. Cello's just made the jump, so at least applying a little bit of pressure here, but they don't have a big T-side economy to deal with. So the AWP retained 2,900 lost bonus into the next. That should mean M4 drops are available here, so we should see another NaVi buy, but 10 now accrued here, and it's only a 4-round game. So this is Furia. They're not giving up. 3 of Furia's 5 on this T side have come down to Boy Friday, boy Friday, boy Friday, boy Friday. We had some close moments. Here was that opening pick. As you mentioned, Simple flashed off that angle. Yeah, perfect flashes. It's actually very common to see people making that jump and not being flashed. They'll kind of turn it, but it seems like they've been diligent enough with their lineups. He ate it. Oh, they have fully invested here, so... Nu e full invested, mă. And Caserato, he's taken down the rifle already. Imma only using the 5-7. Steals JL's M4. Leaves it on the floor for Bit. Bit, când vrei tu. Când vrei tu, Bit. I feel like the territory of Palace is just given up at this point, right? Do you risk going back through that key choke point? It feels like they're slinking back over as they're feigning a bit of mid presence here. Hey, Valera, good here. Try to throw a flash over towards mid. I think they bung that one off the wall. At least they're doing this together. In the previous round, they used Molotovs to remove an awful lot of choke points, right? Or at least hidey holes. They removed firebox, even burned out the balcony. I don't love the look of this here. Ia să ne care vă se bună aici, poate păcăliște ce are și armură, ar putea să-i... Mai am un smoke-uri așa dacă... Unde e AWP-ul? E în casa AWP-ul. Nu prea are să facă Mihai decât o fangă așa. Depinde unde e contactul prima dată. Pe normal trebuie să fie în... Pala, nu? În rampă, nu? În rampă e contactul. În rampă. Timing prost. Still goes down to Yuri and another body drops as NaVi look to concede another round. Ce timing prost aici, mă. S-a uitat la artă la, dacă l-a murat pe artă era bine, dar așa... Oricum era greu cu 3 în casă, nu se așteptau. Calaș. It's probably much better that they took contact in that environment right there. So explosion out there into Beer, there could have been a contribution from... Da, nu se așteptau să vină 3 în casă. Later, nu știu, nu prea aveau ce să le facă în situația asta. Follow n-a ținut toată partea dreaptă cu AWP-ul. Era greu. Poate era mai bine să stea supărat. Poate, dar cred că îi dădeau molotove, că aveau destul de... Both pistols in this map, we have to reiterate, have gone in the favor of NaVi, and it's not just both pistols and then force ball back from Furia. The Brazilians had to stomach 3-0 starts in both of these halves. So they are doing a good job to continue to fight here, and we know just how the woes have been going for this team, struggling online, profesor, că simte harta, ce vrei, când joacă egalul bine, joacă și echipa bine. The leader is doing great, 25 kills, leading the server is Fallen. Yeah, he's looking great in that Furia jersey. Mai au nevoie băieții de susținere un pic. 11:53, ora exactă. Facem un combo, mă, de NaVi și inimă cu speranță. Un combo make sure.
NaVi și inimă cu speranță, gata. A plecat. NaVi plus inimă cu speranță, e super important. Pauli, bine revenit. Well, they Hai, have boys. got the AWP. Everybody can buy a rifle. Does Alexi want to try a double AWP setup? Do we want to see them rip a page out of that FURIA book from their first half of play? What is Blade advising here? It feels like there's been a few rounds where we haven't had full buys from NaVi. Some of the rounds that they've lost in the 1v1 as well. But those rounds, they could have really gone either way. So maybe Blade hoping to keep them up to a little bit more of the usual, saying, look, we just got unlucky in some of these situations, or we didn't have the best weapons in some of these situations. We can get it done with a full gun round, and that's what we're about to see here. So the max loss bonus in play, this is a good position to find yourself on that CT side, right? Being able to have the 3400 round after round, it means you can stay somewhat competitive, not as good as the T side, sure. Sound off that towards middle here, so wants to make sure they're aware of his position. Very concerned is Yuri with that A-ramp push. Quesarado, yeah, good a highlight right there. So we've got a couple of smokes and a molly in spawn. So this is telling that you maybe want to throw out late window smoke, maybe late short, late window smoke here. So that through the opening gambit, hoping to get the CTZ Că nu mai s-a băguit aplicația, nu știu. now forcing them through the util because Imma doesn't know how much scaling has happened in middle here. Now heading back towards spawn, this util. M-a zis tu, City, mereu ați fost o echipă urcioasă și usturătoare. Alright, they picked a sign of their affections here. Iar aud de la uite Alexis just made noise short, so Art's going to be calling some steps from the B apartments. Simple trying to get over towards Ticket. Imma investigating middle. It's going to be the Ukrainians to deal with this attack. They're at least poised. Iar e runda de aia cu plant cu lurk în... Util, again the flash is good. FURIA are through. They're pushing in, full commit, rotate is needed. Art will arrive late, but still bit with only the one, humbled as FURIA continue to look to maintain their winning wave. 19 seconds through the smoke, Yuri prevails. Bombs down. Bombs down. Alexi gets the frag. Bravo. It's awkward now. Where's really Art? awkward. Where is Art? He's taking his sweet time, catches Imma on the reload. Bravo, Alexis. The no-scope, they just have to kill him. Art's not going to make it. Alexi's going to clutch with the no-scope in 3, 2, 1. It's 15. They find it, and Alexi has his moment in the spotlight. Off the back of a timeout, but good God was that down to the wire. Well, finally feels like a clutch going in O the rundă calculată de la început până la final, băieți. Also, he's going to deal with them if they try and save. Nicio emoție, n-a fost niciun iz de hazard. The bomb goes down and the smoke on Fallen's back, and now 15-11. FURIA called the timeout. They're the ones feeling the heat. Oh, they've worked so hard to turn this into a competitive-looking map. You would hate for that to be the way it goes down. Oricum ce timing a avut arată la verifica Mihai de 700 de ori și cumva a ajuns în spate. But just good showings here again. Imma 26, JL 21. These two leading the charge here for NaVi. Yeah, some great contributions. Imma, especially. This was Fallen's catch onto Simple. And at that point, you thought it was cool, but Imma's catching these timings so consistently. Up the stairs, that's the no-scope. And Art just didn't have the position. You can see Simple just had, premature celebration. Yeah. 2 more seconds, he could have made that 5, but this is it. FURIA can break their money yet again. I know that. Brace spawnuri are, mi se pare că are Fallen spawnuri să-i facă felul lui Simple în continuu, numai contre de-astea să-i dea, ești nebun. Are efectiv spawnuri să-i facă pic lui Simple și Simple are constant spawnuri mai proaste, jur. Și în short acolo, cred că a văzut mai prost Simple, nu știu. Gonna get run out, needs support, needs it imminent. Oh, and he's got nothing done. Cello again, good for an opening. Is there anyone that can disrupt? Simple, considering his options. Imex, successful on the spam, but nothing lethal. Cello lives on towards the firebox. Gotta get the bomb down. Smokes are fading. Guys, you got no smokes. They'll just take some jewels, I guess. Mamă, nu mai au smoke-uri ăștia. They have to fight. They're hearing one. Ce fac, mâncați? FURIA spotted on the cross back, and they just take all the jewels. They push on the fade. Screw the objective. Let's take every rifle we possibly can. They just moved them down with the round win 2,900 loss bonus, right? So coming into this, by taking away all these rifles, if they saved 2, they could have dropped 2. It could have been another gun round. So right now, NaVi, it's just going to be Alexi holding on to this, and with what is about 30 seconds left on the clock, Art is already starting to hunt. He's making some moves over towards window.
Where's Alexi? That's the biggest question. But yeah, the smokes were fading. They redeployed over towards connector and whatnot, but just taking the fights right there, it worked out in their favor. They didn't want to get caught off guard in the fade. S-a bătut un bit acolo cu el, s-a bătut singur. Mamă, dar harta asta... Ești deja penalti sau ce? Alexi B, I was watching him on the radar for the longest time when that hit was coming, and he was still worried about B apartments, maybe thinking, are they running a similar strategy as the last round? Is Art going to come in late? So they kept him disconnected. But Alexi B will save. He will get to hold on to this M4. Mai ține live-ul că a trecut de 10 ore. Bă, pare că se joacă și a treia harta aici. Sper să nu se meargă la overtime. Because of that loss bonus that we're talking about for NaVi into the CT side, they can take a couple more risks. Like you lose this one, you still Da, mă, dar NaVi cu 2-3 greșeli de-astea. Players can invest a little bit more money. For example, JL's just bought in with an M4 here. Cred că s-a băgat cu flash Mihai acolo, sau nu dau seama. Sau dat și ea flash. Saved 700. In the next round, he can still buy, right? He can still buy next round with a 3400. So managing the economy perfectly. Cine pierde este din concurs, da. Hai runda să se păcălească aici. Hai mă cu flash. Nu e niciun flash. Gets the info onto Bit, but manages it perfectly. Bit takes a big step towards that third map for NaVi. Stubborn about it. Bit can't believe his luck as he nearly finished off Cello. Good work from JL, but Yuri on the trade low. But tagged up met with that just a P250, manages to get away for a moment longer. Oh, nu pot să cred ce faci, Fallen. Smokes occupied. Yuri burrowed. Orp searching. Just let Fallen work is the conversation they're having. Oh my God, Fallen! He's playing like a 16-year-old Russian right now. Mamă, ce se întâmplă? Ce face Fallen acolo? Cum îi dă? Ce-a dat smoke? S-a urcat până peste el și l-a omorât. 29 kills and counting here, and this is to keep them in the team. In the team? In the map. Alexi B, he's got a kit. Maybe they say play on. Fallen gets the info on the jump as well. That's ballsy. Element of surprise is gone and Fallen is absolutely godlike here day one. I don't think he has any problem staying in the team. What am I talking about? That right there. A great way Cum faci, Fallen, tu 30 de fraguri, băi, mâncați-i și gura ta. Bă, frate, o să mă uit acum să când a făcut ultima oară Fallen 30 de fraguri. Până începe runda următoare, să nu mă apuce criza. Doar așa pentru relaxul meu mental. Fallen Rookie of the Year, nu mai trolați. Keep this on our screens here. Are 1-0 în rating. Viața mea Fallen, dar ultimul 30 bomb, da? Ultimul 30 bomb. Ultimul 30 bomb versus Complexity pe 4 martie, mâncați și gura ta. Și că a fost overtime. Și am mai făcut versus Flux o 37. Da, deci după anul ăsta de 2 ori a făcut 30 de fraguri. Asta e a 3-a oară când face 30 de fraguri. Managed to bring it all the way to a 14-11 scoreline before NaVi snatched away 15. But if FURIA want to do this in 2-0 fashion, they've got to get it done in overtime. Și anul trecut a făcut de... Doamne, ferească Dumnezeu. Nu știu, cred că realizați că a făcut, în ultimii 2 ani de zile a făcut de 6 ori 30 de fraguri. Și uite ce le face harta asta. Simple's there though. This is the setup I was referring to as he hits another banger of his own. Costică. Nu trebuie să termin discuțiile. Forced to watch as this could be the final round on Mirage. Stubborn of Furia, but so is JL. He wants to see Ancient. Bravo, Mihai. Make it one. It's all on to Caserato. And he's disconnected from the bomb. I-am pachetat așa Costică, cu de-alea de acolo, cum știe el. Cum știe el, ești nebun. Cum știe numai Costică, ești nebun. Bă, ce l-am păcălit pe Onipixel atunci, nu pot să cred. Când am făcut eu TikTok-ul ăla cu Simple când dansează pe High Beto și a luat un abonat și a pus-o pe Reddit și a spus Simple and told Push de Apoca. Și a început la vas pe stream pe acolo. Simple, ha. Sasha, funny, Sasha. De unde? Că era mare fake. A dansat prea bine pe bet. Oricum le-ai asta rând acum. Mai, au un smoke, n-are nici șansă. Fii atent aici. Ce să fac, mă, că o să stai aici până la 30 de secunde. Considering the potential flank and yeah, converts. We're off to Ancient. No, Extending play, taking us the distance, do or die. And Ancient the battleground to separate them. Great performance here from Imma and JL. Mamă, ce
Și, bă. Mamă, ce meci, bă, frate, bă. Hai să vedem niște stats-uri, niște astea, niște rating, niște alea. 29 cu 19, Mihaiț. Știi cum e unul? O prima hartă proastă, dar a doua și-a revenit. Tu scary, Mihai, harta asta, da. Simplu important acum în ultima rundă. Și Gela și ca bine. Exact, oamenii care au jucat prost harta trecută au jucat bine harta asta, incredibil. Și acum se joace bine toți. Sau prost toți. Urmează Hacienda del Patron, Ancient. NaVi au 40% 5 hărți, trecarea asta cu Astralis. Au și ca bine, bă, cu Astralis, bă, mi se pare nemeritat înfrângerea asta, au și ca bine. I-au avut după OG Mouse, i-au Cocoșa, nu au avut nicio șansă. Prima dată au avut Astralis aici, dar a fost unlucky. Hai că e bun Ancient-ul pentru ei. Ia să vedem. Mamă, ce penalturi bat ăștia chat, incredibil. 1-42. Dacă vreți să vă uitați la un meci de fotbal în pauza asta, penalturi toate pe verde. Ma, toată lumea bate bine, a? Incredibil. A, bate gri și a ratat. Notați. Da, mă, vine pe Miraj. Mihai. 1.42 corect. Cast mare acolo cu gel, ADR mare. Da, da, Fallen regele 1.58. Ce le faci și Fallen, măcați și ce le faci și Fallen, bă? Uitați-vă că nu i-am făcut hate, avea 1.01 înainte de harta asta, acum a făcut 1.03, deci să nu crezi că-i fac hate. Uitați-vă aici, ești nebun. Uitați-vă aici la staturile lui Fallen, da? 28 cu EG Black, deci a făcut aici 39 în overtime. Și a mai bătut pe fluxul aia, colegii lui, prietenii lui. Și în rest, nici pe aici, pe în Brazilia n-a mai făcut 30. A mai făcut 36 cu 9 overtime oricum. A se nota overtime. Aici cu Eternal Fire, la fel, 700 de overtime-uri, 43 cu 30. A mai făcut un 35 tot așa în overtime. Deci până acum numai în overtime 30, da? Și în rest... Uite aici acum, Sonic, iar overtime. Și în rest suntem în 2021, ești de bun și nu... Mai e un 30 bomb iar overtime. Am un frate și face acum meciul cu văgat. O să fie jale pe Ancient, 100%. Simple shaking. Da, hai să mai uităm un pic. Ia ce-ți mă chat, unde ziceați că a găsit loba? Ce one way ziceați că a găsit loba sau ce alea? Nu mai mișcă harta asta. Ziceați voi de one way, pe ce hartă să intrăm? Mamă, Walker. Cuțitele, păi s-a terminat live-ul, mă, e 1-1 la hărți, ce aveți? Când se termină live-ul, dăm giveaway, dar s-a terminat live acum sau ce? Chill, boys. Pe Miraj din Under One Way pentru Con. Vai. Cum bați Walker, mâncați și era să o scoată. Și Tibi. CS2, Miraj, One. Ia. Am văzut, mă, ce s-a întâmplat, am văzut. MP warm-up pen. Pana mea, a greșit smoke-ul de balcon, MP freeze time 0. Bot, underline kick. Gata, a bătut City, a? Bine, mă. Și alt live, nu facem alt live. N-avem nici... Bă, live, YouTube înregistrează 11 ore 55. Mai avem, nu se termină acolo. N-am venit nici măcar 11 ore. Facem 11 ore în 30 de minute, avem 10 ore jumate. E lejer, rămâne tot live-ul salvat ăsta. Da, m-a dat loba smoke din bază și a picat smoke-ul aici, așa cumva. Ceva de genul a picat, dar nu mai merge smoke-ul ăla pentru că era mai mare smoke-ul atunci. Acum nu mai e așa de mare, vedeți? Uite, acum e normal. Smoke-ul ăla lui funcționa pe varianta trecută de smoke, dar s-a făcut update și nu mai e smoke-ul la fel de lat. Nu mai merge acum. N-ai decât aici așa să zici că poate.
Poate aici așa să te joci cu smoke-ul ăsta dacă vrei, dar... Te mai faci cât o gaură așa și te uiți la smoke, dar nu e. Da, slăbit smoke-ul. Da. Era smoke-ul mai lat înainte și de-aia. Ne mă, mai există o șansă ca există one way, uite așa ea. No. A, ba da, uite așa, cred. Dacă vine la în picioare aici, s-ar putea să fie one way. Vezi cum e smoke așa, că tu când vii din picioare aici, vezi? Îți vede la picioarele înainte. S-ar putea să fie asta one way, dar de fapt dacă îl verifici în crouch nu e, nu știu. S-ar putea asta să fie one way. De-aia smoke-ul ăsta de-l dădeam așa. De ce mă, că dacă te-a pus să apeși de aici, ai făcut direct gaură. Dacă te pui pe gard aici, te-a pus să tragi în unul, ai făcut direct gaură. Dacă l-ai ratat, te-a spart, ești nebun. E imposibil să dai de acolo, îl dai din short. Îl dai din short de aici, îl dă ăla din short, cred. Uite, așa ții aici, nu știu. Dar nu e, că aici nu e bine asta, trebuie să fii... Bă, cumva cred că o să existe gen așa aici o chestie, știi? Îmi trece smoke-ul pe aici, să există o chestie, știi, care dezavantajează un pic pe tero, uite, vezi? Te forțează un pic, dar... Am văzut smoke-ul lui Lobanjica, nu mai merge, tocmai ce am explicat că nu mai merge. Bă, smoke-ul lui Lobanjica, bă, ăla pica aici, dar smoke-ul era mai mare, tocmai s-a făcut update aseară și nu mai e smoke-ul la fel de mare, înțelegeți? Uite, smoke-ul e mai... Nu mai pică, înainte era mult mai lat, stați că vă arăt pe Twitter la CSGO, că pare că nu ne înțelegem, ești nebun om cu persoană. Uite. Uite, smoke-ul era... Gen așa era smoke-ul când s-a lansat CS2-ul, da? Și uite cum e acum, da? Deci smoke-ul în CSGO e așa, așa era când s-a lansat CS2-ul și acum uite cât de mic, vezi cât de... E mult mai îngust și mai înalt un pic, te pup Andrei, mersi de mai mult. De ce? Că e smoke-ul similar cu CSGO-ul. Ca și dimensiunea smoke-ului. Ca și dimensiunea e similar. O mid ar trebui să meargă, mă. Nu văd de ce n-ar merge. Cred că o să ocupe chiar la fel de mult. Mamă, nu mai lasă gap acum. Nu mai e așa de bun asta. Dat aici la X, cred, ca să se lipească de bar acum. Nu e bine. Nu mai merge asta de dădeam aici la asta aici. L-am dat aici și n-a fost bine. Uite, îl punem la jumătate la astea. Mamă, nu e bine nici de bun. Trebuie dat cumva să pice aici așa ea. A, mă, Costin, că te ajut eu, văd că nu știu, nu... Ăsta e bun, ăsta e bun. Nu te descurci. Ăsta e bun, dar... Mamă, uite cum... Bă, frate, băi, vezi că nu e chiar așa cu smoke-ul ăsta top mid. Că nu mai e atât de bun, uite cât agapă e aici. Ia ăsta. Ăsta s-ar putea să fie, să fie mai în stânga un pic, ia. Păi uite câtă spațiu e. E mult mai mare ca la ăla. Și la asta nici nu mai smoke pe aici să ieși și uite. Ești direct în smoke, te rupe. Ia uite. Total și cu smoke top mid. Trebuie să pici aici lângă cap. Nu, nu o să mai fie meta, mă, top mid, 100%. Dar, în schimb, s-ar putea să se joace cu smoke-ul ăsta. A? Aici e. Dacă îți faci boost. Așa, mă, uite asta, da, asta e bun, ia uite, asta chiar e bun, ia uite cum explodează asta al doilea. A, sau? Nu e bun. Da. Ce? Dacă îți faci boost acolo în dreapta la... Te vede pe aici, nu e bun. Pe bordura aia din dreapta așa? Oare poți să vezi în geam? Aici? Da, mă, poți să vezi. Nu știu, trebuie dat undeva pe aici, așa cred. Nu e bine, că e prea mare gap așa. Bărbu.
Da, e ca la geam, ești nebun. Nu știu ce să zic, băieți, nu știu ce să zic. Ia dat aici așa. Dar nu e ca așa, uite cât agapă e în con aici. Caut. Ăsta pare bun, mă. Ba, unde? Că vine ăștia direct, se așează lângă el, așa e să mor. Dai și smoke window? Păi da, mă, frate, dar nu e chiar așa, că smoke-ul ăsta te proteja bine, te dai smoke tomidă, dai un flash cu peretele, lua asta din con, săreai. Ideea e că trebuie să nu, ăsta din con aici să face pic de pe peste tot acum. Păi da, mă, ce, dai insta smoke în con? De fapt, da, poți dai direct smoke în con, da. Dai smoke în con, smoke în bază, smoke în balcon și aia e. Nu se mai da top mid, 100%. Nu se mai da top mid, se dea direct smoke on. Sigur, nu mai e util top mid-ul. O să afle parcurs? Nu, eu zic că nu o să mai fie, nu o să mai fie util top mid-ul, că oriunde l-ai dat, lasă gap prea mare în partea asta, te omoară AWP-ul, în partea asta nu mai poți să-i faci pic pe lângă smoke. Smoke on, smoke balcon, asta o să fie meta-ul. Insta con, insta da. Da, îi dai direct smoke de ăsta con, smoke balcon și aia e, n-ai ce să faci altceva. Dacă te super dai și short și aia e, te bați cu toată harta, că nu mai au ăștia nimic. Bine, o să dea ăștia un smoke 100% în care să nu poată să dea asta nici aici, cred că o să dea direct de la adânc în conector, știi? Gen 100% să se găsească un smoke de ăsta gen dat, astfel încât să pice undeva adânc, să nu iasă deloc smoke-ul, să n-aibă nicio emoție să se bage vreunul, știi? Gen așa cum ar veni, nu știu, aici pe undeva să pice. Așa, știi, să nu poată să stea la după smoke, să-i păcălească, să se uite după smoke, vezi, domne, să se uite în andă. Meciul? Așa repede a început meciul? Ce aveți, mă? Ce a început, băieți? It's a bad feeling that you... Bravo, băieți, a început și meciul, dacă e un și miram ești de mână. Mai faceți toată așa să vedeți ce pleacă iar haidurile. Sunteți foarte, foarte funny, după 11 ore de live sunteți foarte funny. Super funny chat, super funny. Ia mă, merge smoke-ul ăsta de dădea Mihai, nu mi-am pus un point. Nici nu știu, ia, smoke-ul ăsta de se dădea de aici, mai merge? Asta mai merge smoke-ul ăsta, să mor. Ah, nu mai merge, are gap acum, lol. Ăsta merge. Mamă, dar acum dacă dai smoke-ul joc cu care site-ului la B? Mamă, vezi că e șmecher smoke-ul ăsta acum în mijlocul site-ului. Să mor de nu, e meta direct smoke-ul ăsta în mijlocul site-ului. Vii, dai smoke în mijlocul carții, molotov la bancă, să rămân două unghiuri. Îți umple tot site-ul smoke-ul ăsta acum. Da, asta nu mai e bun, ăsta nu mai e bun smoke-ul ăsta. Se mai joacă artă de aici. Ăsta de aici nu mai e bun, era bun înainte, dar nu mai pică. La kitchen window intră și smoke-ul și înăuntru, stai să mă uit acum. Ce zic acum? N-are treabă dacă iese afară, nu cred că te încurcă prea tare. Înainte? Nu știu, te dau mai așa. Stai că nu apuc. Na, el intră înăuntru, dar cât să... N-ai cât să-l dai, cât de puternic să-l dai, că dacă îl dai prea tare după... Sau? Fii atent, cum l-am dat, mă, chat? Așa. Nu merge. Nu merge, mă, ce ai? Nu poți, că nu merge, n-ai numai jump throw de la insta. Uite, vezi? Nu merge.
Dacă mergi un pic în față, nu mai ai putere. Indeed. It has been a pretty scrappy game of Counter-Strike in certain moments, and that's why we've had so many clutches. That's why we have had so much fun, and it's great that that trio right there are having fun as well. Two Americans and a Serbian walk in to an analyst desk, and well, that's what you get. But right here, right now, we can tell you, NaVi, they won the knife. They'll be opting to start here on the CT side, and we'll give you a bit of a rundown on the setup that you can expect. JL over towards B, dealing with the ramp. Alexi B over towards the cave position. You're going to have Simple rotating around with that AWP, and of course, that means we're going to have two players dealing with mid and A. Bit will be the A anchor. He'll be assisting Emma over towards middle, so you'll see a lot of flexibility, and I really like the way that we saw Gamer Legion approach this map with Emma and Isaac. O să faci boost să arunci smoke acolo? Da, nu cred că are sens. Nu știu, o să vedem, o să fie interesante smoke-urile, să vedem ușor cum evoluează meta-ul. Lasă că ne uităm la meciuri și învățăm din meciuri, îți dai seama. It's a false start. They happen sometimes. They certainly do. You have a whistle, you know, that's how you can... Ooh. Ooh. I'm liking this. I'm bopping. This would be great for Trace. E stabilit programul SF, da, nu trebuie plătit bile pentru a viziona meciurile, nu, doar la concerte trebuie bilet. I would hope so. Honestly, with Fallen playing like the way he's been playing, I think we're guaranteed to have a couple more high octane moments in this third map. Now, if you have just joined us, obviously it's been hammered home, and you've missed a day. You've missed a hell of a day. Should we recap the day? Could you? We can recap the day. Because we started with 16 teams. Now, I want everybody to remember, single elimination. So every team in the lost column here, bye-bye. Pack your bags, we'll see you in the lobby. Cloud9, 2-0 over Fnatic. Gamer Legion 2-0 over Apex. Heroic taking down the hometown team Falcons 2-0. Vitality with a 2-0 clean sweep of MIBR. Ents toppling Liquid 2-0. And guess what, Alex? You know what that means? This is the only 3-map series of the day. Damn. So you pick the right one to tune into, everybody. E Bobixan, that would have been a perfect time. Nu mă mai ceas că e timeout. So there's a couple more round of 16 games coming up tomorrow, right? We get to the quarterfinal. Oh yes, sorry. Yeah, FaZe versus Virtus Pro. Yes. 9 versus G2. That's a scary game for G2, Alex. Isn't it? I think that's a scary game for FaZe as well. Quite scary. DP have been kind of like off the realm for a bit. Yeah, and they're currently using Kicker in lieu of Norbert having a hand injury. Right. But they're still playing, you know, somewhat of that Virtus Pro style that we can expect. So that's why I think it's a tough game for FaZe. It's a grindy game. It's something that might draw them down into the mud. But so, yes? Sorry, it looks like the tech issue. I saw fist bumps. It looks good. I just wanted to get us back on track to get this pistol started. FURIA are going to be on that T-side start. Fallen going to be calling the shots and throwing the nades, and NaVi take to the defense. Let's get this started. Third map. We're losing one of these teams at the end of Ancient. 3 sets of nades here from FURIA and no spawn smoke. So this is very heavy B execute here. Yuri leading the pack with a cave fight. Fallen with a deep smoke at the ready here. So straight in towards cave. Simple's hearing an awful lot. He's been set up for this. They're running into Simple's domain. Can he deliver? Can he live up to that superstar expectation? Încă una și jucăm mâine. And into the site, overlooked is Simple. Cello already switching to the bomb with no help whatsoever. They thought they'd locked him out, but Simple will take 2. Finally put to rest, and Art, if he can get a second, it would all be even Stevens. Bomb going down, Fallen on the jiggle there, alongside, crawling through, short smoke is another. It's Alexi B. Planta ăla și nu-l vedea gel. Long range on the Julies has found another head, so it's only Fallen and KSerrato. Would have to be quite an insane sequence from the two of them. Already finding 2, make it 3, 2v4 now, all onto him. He's alone, and their hope wanes after Simple starting so strong, and it falls to Immer to seal the deal. KSerrato's only got 7 HP, but he's going for a deep round clear. He's got 10 seconds on round. That's the round. He's lost the round. KSerrato will clutch up in a 2v4. Mare, dar nu mai contează că n-are sens. I can't quite believe that. So essentially, oh yeah, a bit of a clap and a bit of a smile right there. Case already just out position. Pana mea, n-avea armură Mihai acum, 4 la 2. He's already a country mile away from you there. Bă, dar simt ca o baftă Furia azi, bă, să mor eu de nu la orice rundă de asta strânsă, merge la Furia, ești bun.
right? I think they essentially were Te assuming pup, the side would be Răzvane. completely retake. That's why Cello runs out on his own. And then I think the Molotovs are probably safe. N-avea dev, mă, n-avea armure, n-avea ce să facă. Territory to hold them at bay, to isolate a couple of fights that you're looking for. We didn't even get to see N-avea the decât full să se pună direct pe bombă, intention of singura Furia's șansă, round n-avea there, nici and dev. they still pick it up. And their pistol rounds, even on Mirage, the ones that they didn't win, looked like they had legs and dynamics to them. And that's Lol, great uite start soarta, for o ia flash și l omoară full blind, confirm incredibil. the second round. I think very important because flak damage was done down B lane. No, You know no. how vogue it is at the moment for teams to go on the second round and do B pops, right? Especially as you isolate Cave with the smoke, you get the mollies in the site. You're able to put up a lot of pressure there. So an important opening kill considering the nade damage to Yuri and Art. Here comes a push through the smoke. Important actually for Alexi B and these pushing down Rams. Now, Cello should be good for the first and not the second because Simple's Dig is primed and walking through the grey screen was Yuri. That's a mistake that could cost them. Valera. He's got the perfect weapon for the job here. Only one avenue and the rotation's coming as well. NaVi could steal this away. He hears them. Nu-i auzi, Valera? He's ready. Bravo, bravo Alexi, nu se așteaptă la Simple, ba da, se așteaptă, nu se așteaptă la Bit. He spotted his booty, but he's going to overlook Bit. Bit should have him dead. Bravo, bă! Perfect, mai bine că au pierdut pistoalele, bravo, excelent. Valera, bravo Valera. Was lost, it wouldn't have gone down so well whatsoever. That is massive work. And you mentioned a mistake. Perfect. Ce bani au acum, bă? It was a mistake. Alexi is the cave player, right? JL plays ramp, Alexi plays cave, and they've just wandered into this. So I think when you see two players coming down ramp, they're just calling two. They're not probably focused on names in that moment, and then just hightailing it. This is one of the bigger mistakes, right? On Ancient, teams like to rotate back towards A, but if you don't already have a player in A main or a player forward in Donut, it's so risky. You're rotating through a black box. And that Galil that fell into Alexi's hands was the double spray on Donut that won the round. Precisely. So great round here for NaVi. Now they just have to hold on. JL should be set for success here. How many is he going to get? One is enough. He's got teammates with him. The Simple just getting vision back on the Famas. They're still trying to plant. Lol, soarta a avut Simple aici, era... Incredibil. Era ca și mort. Actually, this is a 2-on-2. Hold on. He gets away. He gets away with the bomb chat, a 2-on-2, and they can go anywhere they want. We just spoke about the rotation time, right? And they don't have a player forward here, but they're still going to test the luck. You may as well force NaVi to play their hand here. So Immer to investigate B, Bit to rotate back, and a full around-the-world maneuver here. This time, not going to opt through Donut. As Immer clears out B, it starts to free up Bit. And both of these players have rifles. A luat bine info aici, mamă, ce rundă grea de nimic, bă. Vezi că nu e deloc ok, deloc rău. Valera pe aici. Da, nu. Stai ascuns, dacă stai ascuns? Nu, să moare una. Are de Bravo, bă, Bit, bravo, bă. As it did get sketchy. But do you see as they're entering the site right there, how many angles you have to worry about? Once you get through A main, okay, toolbox, platform, big box, boost, temple. I didn't even mention Brokey. Then we're going to talk about CT. We're going to talk about sidebox. Bă, chat, v-ați jucat careva pe monitorul ăsta? Că e lansat la începutul anului. Nu știu dacă e încă în România, chiar sunt curios cum se mișcă. Nici n-am văzut pe nicăieri. Just asking. Like in a 2v2 where you know where Immer is, you know Bit's the A player, likely rotating, you just try and group up and take that duel? They just hope that this should be a farm fest here for Alexi. Yeah, two's not bad. It's just difficult, right? I see a lot of it, and there's probably good reason for it, but I don't know. I just feel like Hampus once upon a time, he just said, just go B. Yeah. And that's stuck with me ever since. 1700 de lei e? When you go full A main around the world as well, just because of how long it takes. Prea puteau să vină, că e, mi se pare că e tehnologia de la Nvidia din ce sticker am văzut eu pe ecran acolo și nu prea puteau să ceară foarte mult pentru ele. Yeah, precisely. But regardless, it's NaVi 3-1, two-round gap being established here. The gun's about to come back out for FURIA, and remember, mistakes at this moment are amplified. So two rounds where FURIA had good rating are med pe meciul trecut. A avut 1.40 și ceva pe meciul trecut. Per total are 0.98 ceva de genul. E al doilea din echipă oricum, dar primele două hărți. Da, prima a fost prea rău de tot și acum a doua a fost super bună. Oh, he nearly left with another on the K-Serrato for the trade bits passive. Bravo, bravo, oricum Mihai, bine rău pe mine. Bravo, băi, Valera. Immer and Bit. Valera Kalash. Necessarily a guaranteed round. Fallen races our interest once more. And this is where the K-Serrato lurk is going to have to do an awful lot here. Fallen will need to park the bus.
CosminD taking the space that has been granted to him here. 19 points of health, and the first jewel that he might find will be the AWP of Simple. Time, a minute on the clock. Plenty of that to work with. Now for Fallen, as he comes back, sure, CosminD has space, but think about everything that Fallen has to traverse here. Right? If he was to go all the way through T-spawn, has to be worried about making sound cues. Players could have pushed out of that cave, but yeah, you can see he's trying to dip closer towards spawn as to not give off those aforementioned sound cues. So now that he's through, he does have an open runway. But look at all the retake utility available here for NaVi. They've got n-au deloc map pentru a luat imediat. E un pop de ăsta, un third person. I-a pus GoPro pe bombă. I mean, and CosminD, we can't let go for a super deep push given his health. And that's the thing, there's not even a flash to try and facilitate this. So as the bomb goes down, just Fallen buddy up with CosminD here. Both with a kill so far in the round. They're going to need 3 more between them, and here NaVi comes. Down goes Fallen. CosminD in an impossible clutch with just 19 points of health. Simple clearing, dead to CosminD. With the AWP though, that's the easy one of the bunch. Bravo. Traded by Era bine spacing, era bun. NaVi extend their lead. FURIA. It looked like an attempted O plantat acum, dar oricum nu contează. The damage was done very early. We saw it from Im's POV, we saw it from Bits. Yeah, Bits was key. The double kill, that was key. Mersi mult CosminD de orare, frate. Uite, că e trecut de 12 și we spoke an awful lot about that mid defense during Cologne. It's been popular for a while now, but the divider smoke, the mollies either side, it allows the... This is the thing, if you're a CT playing close to that smoke, you have to spam through, you have to make sure it's clear, because otherwise it's a window for the T's to come and pounce behind you late. But Alexi happy with that one. The bomb did go down again, which will facilitate a FURIA buy, but no Fallen AWP. Te cheamă Miron, frate, sau Gheorghe Pelerino? See here a variation, just double volleys this time around. The extinguish now, it's looking for space. Bă, frate, nu faceți mă spam. Flash though, forcing him back into that smoke. Vă mulțumesc, suror, pentru curare. This is very aggressive. Bă, frate, nu vă rog. They're going to overlook it. Art's back is turned. CosminD is heard. A re-smoke underhanded. Now surely Art's going to work that out. Not to be. Bits there as well. CosminD can't respond. Onto A. Tagged up. Simple's in trouble. Simple's going to get overwhelmed. He could love to believe with a frag. He's going to get run out. Does go down to Cello. 4 on 4, and they have access to the side. This is really shaping up nicely for FURIA. Who can disrupt its bit? Giving it a good double. The A anchor. Just dealing doubles every time. Mamă, ce runde strânse, bă. Mamă, a scăzut în capcana lămându, băi, frate, băi. Eu vă întreb. Dacă vrei să-mi faci cadou victoria, Bit, aș fi cel mai fericit, îți zic sincer. Băi, frate, ați picat în capcana. Cum, Tudor, să nu plâng? M-am emoționat. Până la lacrimi. Hai că v-am ars și de data asta. Asta e, frate. Păcat. V-ați dus după fentă rău de tot. Oh, the crossfire is well established now. Spotted out, at least one occupying that position. CosminD is convinced of Bit's position. Perhaps he has information. Mamă. L-a văzut, mă, pe ăla acolo, mă? Counting on Cello to find one on these jiggles. Fake, there's the fight. Bit, another quick headshot. He's swift. And this could be an ace if Bit was to chase. With only 10 seconds left, let him go. Let him off the leash. Let Bit have it. He's 4 kills deep. And just trying to hold on to the AWP. They're going to double swing him. 2 seconds left. 1 and done. Oh, after time, 650 left in the back balance for Cello. That one is going to sting. It leaves a parting after time. NaVi in round 6. They waited deliberately. You saw him. Yeah, and that's what you would hope to do, because that is soul crushing right now. A round that wasn't going to be a buy. It was going to be a light investment here. Now it asks some real questions. That's a bit activated towards mid. This double just being very stubborn. I think the barrel must have been spotted just there. So that could have been exactly why CosminD was glued. It's hard to tell when the guns get dropped and is it their M4. Deci îi bate lumina lui Mesh. Hopefully it's CS2. Ce? Get a better look at that. Saw that molly. Look at that molly on ledge. Off the Mamă, bună utilități. Yeah, that won't be available in CS2 either. You'd have to find a way to... I think someone already has found something to bounce it off of. I was watching some stuff on Reddit just the other day. But they can't get this mid control at all. Simple's AWP posted up on the line. Jo and Alexi here, and Imma now investigating mid. FURIA in this round where they've made a couple of investments. I think they're quite screwed here. Bine, bine especially acum. Considering the damage already inflicted. They could just get clamped down on, right? Imma can activate mid at any point. Alexi's still with the cave control. More utility to hold them at bay. Alexi B's being run on, but he has got that AWP posted and supporting.
Now they've thrown the rifle to a healthier member. Gamers8 makes sense, making sure that they are as potent as possible as they look to test the MR on this Simple's mid coming cubby. over here as well, Alex. Yeah, this could be perfect. Especially if Simple fires off a shot first, which he has. Oh, and onto the rifle as well. It's perfect from NaVi. Bravo, Mihai, 3 bărbați. Triple out of MR. De 3 așa, 2-3 like-uri, 2-3 like. Placid FURIA. Pe mid la... Nu știu, mi se pare că... We will see the guns come out into the next tier. Obviously, the max loss bonus is in play. Ancient și Mirage au un mid așa mai aerisit, care te lasă să faci mai multe chestii, nu știu. Poți să fii mai jucăuș și pe Nuke, nu știu, Vertigo, de asta mi se pare că e mai... Contează ce face echipa așa și pe Nuke ai mult spațiu afară dacă se cară cum trebuie, adică poate să facă, poate să joace pe timing-uri pe alea, doar că e un sistem de ăsta mai în care se duce în continuu pe acolo, adică și pe afară a făcut idei, și ca Heroic. N-aș cat afară. Pe Nuke? Ba da, pe Tero, era prima afară. Păi acum, nu zic și pe Counter? Pe Counter? E player, da, nu știu. Are, hai că pe acolo te miști destul de mult, nu știu. Teoretic, protocolul e în felul următor. Dacă moare Alex, el se rotește, știi? Deci luminare e în față. Doar când moare, mă, îi dă lumina aia roșie, parcă. Pe Mirage te trage curentul. Cum se trag curentul, frate? Că acolo e cadru, bate în vânt. Aici e răcoare, trebuie să ieși cu hanorac, cu de-alea, cu pantaloni de training. Ia vezi un zvânt de donat aici. Wow, arată regier. Templu. Nu, smoke tot. Au ratat cu smoke, nu. E prost ăla în donat. Au ratat, da, au ratat. Nu era acolo point. He's actually found a headshot on the gap on that smoke. Is beautiful manufactured success. As we see two in the feed, they're trying to plant. Lexi B has the same realization. And Cello, shoulder spotted, swings through, loses the bomb, delivered, express, 2-bit. And with only 2 left, this is really not looking good for FURIA. A full. Bravo, băi, Valera, dar nu mai veniți, frate, nu mai veniți, că nu e... Nu aveți ce să-i faceți cu copilul ăsta. Zice doar haros și nice, atât, și vă bate. Nici nu dă info ce e guys, ei. Și se apucă de ei ușor, așa, câte unul, câte doi. And Lexi B couldn't believe his luck. I mean, if anything, he was just trying to set up so that the attention was drawn away from Bit. Face nimic și uite ce le face. Left with a frag. And another round for NaVi. They are looking good to collect on this third. Now look at what they're working with. They're just throwing Hail Marys. Now they've flashed themselves. I don't know. Bit doesn't know either, but he can't quite believe his luck because that's 15 and counting. Makes it 16. Simple in support. And NaVi looking to send FURIA back to the airport ASAP. Stați în continuare pe acolo, că nu prea țină așa, nu. Are doar 16 cu 2 bit. Mai duceți-vă na dacă e că... N-are GL 2 cu 5 la B, nu vă ceți acolo, lăsați-l pe GL. Descurcă, ia uite, mai păcălește unul pe mid, așa, mid round. Took his time on that one, but Joe will get the better of Yuri there. And when we started on Nuke, right, it was the 10-5 first half. Back, right, they were on their own map choice. They had a strong CT side. Asta e pentru autosniperul. Haven't started this half strong. Their game plan Bitare sniper automat. we're already going into round 10. They haven't done anything to really condition that of NaVi. As you mentioned, they've gone legend to death here, round after round. Bit, he's probably licking his chops. How often on this map do you get fed this many kills? They're just going to be loving it, and the smiles on the faces are saying it all niște gheață dacă poți. E de misec. Ia și tu o sticlă de purcare să dăm și noi apă minerală borsec. La sticlă de sticlă. Oh, saved by Art's forward position. Talking of forward positions, Alexi B's working on one of his own. He's actually in between them. There's no way they're ready for this. And Art's his first victim now. No traders are immediately there. Nade looks good. Trajectory on the money. Oh, and he peppers them to finish. Gamers8 recovers, but the round all but lost was Gamers8. A venit Valera pe aici. Ai terminatorul. A curățat și pe aici aspiratorul mâncați. A venit Valera aspiratorii, curăță pe peste tot. Be able to make his way past, and that's no to dig from behind. Simple gets the kill. 9-1. Well, looking for a quick finish. NaVi want to get to bed. Valera. Remember,
what this sets them up for here. You were mentioning sure. Le zice Alexi acum, mai țineți minte când am mai avut noi unul cu... Am mai avut noi un scor ăsta 9-1, hai să ne relaxăm băieți. Lucrurile merg bine. Mami, hai zice, ce super băi Costică. O dăm când vrei la FIFA. Oare cine fi bătut la FIFA la meciul ăla, fără mișto? Dacă n-a bătut timeni, a făcut de râs rău de tot. Bine, nu a intrat prin... Nici nu i-ai făcut formația, ce vrei, ești nebun. Dacă și-a luat cel ca românul Real Madrid, de loc să-și ia PSG să joace ce trebuie... Franța trebuie. Mamă, era transpirat dacă își lua Franța, ce? Te supăra rău Costică dacă își lua Franța. Oricum, pe Costel îl simt că joacă mai cu Manchester United, nu știu. Simți că e genul ăla? Da, genul ăla de om. Stilul mad. Stilul mad, da. Are el 200 și le face în continuu. Păi da. Just gonna get denied every time in middle here. Yeah, and his route must be very well ironed out. They did a stack nade there. He was great at this in Game Legion. I really enjoyed watching him play Ancient in middle. I even got to play with him in that fun tournament. Yeah, right. And I was like, look, I'm watching the demos. I'm seeing what Isaac's doing. I'm trying to, I still sucked, but I'm sure he didn't. I was like, yeah, and that AWP, I think it was Pimp. I was like, you can learn this smoke for connect. I love Ancient. I really do enjoy this map, but FURIA right now. Oh, I don't think they're enjoying this whatsoever. Late deploy, so they're going to wait it out. Mid giving up now. Finally, the chance to apply a little bit of pressure towards Red, but Jail understanding this, the ebbs and flows of Ancient, and also Apex love this map as well. So two of your imports Ultimul smoke acum. Bine, s-au dat bine, în spate aici, mă jur. S-au dat bine rău în spate aici. Mamă, dar vezi că prin prost pe mine. Mamă. Valera? Avea unul în viață și ăsta putea să-l omoare. Is being cleared, simple, hyper aware of the angle. Păcat aici, păcat, se putea un pic mai mult. Păcat, bă, păcat, putea iar să-i numere un pic. Păi omul lumină pe față, are tenul mai gras, lucește mai tare. Valera și cu Costel, nu știu, cred că au fost băieți de-aia, deci rupeau coșurile. Scop a fost? Nu m-am uitat, ce bun. Da, n-au scop. Așa scurte. Erau băieți de-aia, deci rupeau coșurile că au numai de-alea pe față, semn. Dai seama că te joci și când te joci, mai ești un coș pe față, te zgânderi așa la el, n-ai ce să faci. Aveam best of 3-uri, stăteam 3-4, ești nebun. Art's being stubborn about this. This time has a bit more room. Look at all the util they're dumping for this space. They have to get a kill here. They're not even forcing their way out, Alex. They only have 3 flashes left for the whole round. Oh, it's a team, dead team. At least here in Gamers8. This is insane. They do not want to give up mid control at all. Yeah, and look what they've got left to work with. It's a 4v5 with a single flashbang. Alexi B can even add one here as he's got Caserato and Fallen on his plate. Flash to center. He doesn't want to overcommit to this. He catches Caserato, so his patience is rewarded beautifully there. Bun, până acum. 3B, ia uite, din prima, uite ce, mamă, cum se mișcă NaVi, nici apucă Furia și să facă ceva, sunt deja în setup în altă parte. Bun rău de tot, NaVi. Bun rău de tot, jur. Cred că l-am jurat acum asta, bă, frate, îmi dai smoke aici, vreau să-i omor și eu. Nu, e bine, a făcut bait perfect. Băi, George spec, băi, frate, nu e ok să speci. Nu scate nimic bune. Needs to be an individual here, and I don't see a way. 30 seconds into simple. Yep. Okay, that's something. Yeah, the individual Fallen, we had a fantastic Mirage, but he needs to do a whole lot more of that. He's got Art in tow, and Fallen's hitting his shots, but overlooking the corner. JL1, Cello into the site. He's done enough with Fallen and Cello combined. It's all on to Alexi. And Art's holding this. Art's holding. Does convert a big frag, a big round to get Furia off the perfect runda asta, tot, au făcut perfect totul. And now round 13 or round 12, I can't quite believe that. I said it had to be an individual. I didn't think Fulham would get the first kill, let alone the second kill. And after the first 2 frags went down in middle, there was only 3 flashes left for them to contest. So that is massive from Fallen here. The first one is great. The second, perfect. JL, the first time he's really been tested over towards B, and he only gets 1, so he's going to be kicking himself. But that should have been their round. That definitely should have been NaVi's round. That's a bit of a blunder here. Nu trebuie să fii supărat, trebuie să fii mereu bucuros și fericit să...
things are going to get very touch and go quite quickly, and there's just so many bodies dealing with middle. Again, NaVi were using 4 players throwing U2. Arch found a gap this time. E importatul nostru are $1 milion, zic seama că e important. Maybe he can profit. What a spray through the smoke. Bit dead, traded by Imit in the flames. K-Serato holds But they're into on. A during all of this. They just contacted out towards A. Nobody responded. They've seen how much they want to fight towards A here, so they just continued to keep that pressure there. Contacted out A, and now NaVi might even have to save. Yeah, I think Alexi's going to have a look, but with power positions like this from Yuri, he can replace that Molotov and delay it. Oh, it's perfect. It is absolutely perfect. They'll flash on top, they'll find the frag. This is FURIA starting to get the gears in motion. I just can't believe how stubborn Mi-ar pleacă 10-5. Aș vrea 11-4, sincer. M-am săturat de 10-5-urile astea. If it works, if they can get themselves 5 here on Prea the close nose as we go into 10-5-urile. 11-4 aș vrea. crack the code of this one. Sau 12-3 dacă se poate. Oricum, a făcut și ăsta bun acum, s-a bătut pe mine de același... Shot, simple one, so much pressure, another one doesn't connect as JL using the bomb radius to hold them on in here. They remove Fallen's AWP, it gets snatched back, so there was going to be another buy, could have been dropped, but that was actually going to alleviate a lot of pressure in that department. Yeah, and just the simple... băi, frate! Ai crescut în ochii mei. Băi, cu ce echipă ți Alex Niezi azi? Because I mean, you talked about their cash just Și sincer, și spune echipa care... You talked about max money. It's going to be it's the hard way for FURIA to close out this half, but they are going to try and make a half out of it. Și cu Bayer pe viață? Tare, frate. Mișto echipa. I saw it simple on the default AWP. He doesn't normally rock the default AWP. Maybe it was getting dropped across to him. No, it had simple stickers on it, but maybe not. Oh, okay. I don't know. Well, I'll see what he's got. It's going to be Fallen's AWP in his hand. Yeah, right it will now. be. But I'm wondering, you know, some AWPers AWPers are like a bit superstitious. If you start missing shots, you like change to a different skin. Yeah, I was wondering take if that one. Thank you very much. Fallen hit a couple shots. I'll have his. Well, look, Bit has had quite a map here. He's 20-5, but this is one of the keys, right? This is where stats don't tell the whole story, right? Well, actually, maybe it does if you know the positions of players. It tells you that FURIA have gone A an awful lot for Bit to have that many kills at this stage. Harassment towards middle. Nades trying to slow down this assault. Alexi B this time up towards Tetris. Emma in hot pursuit as well. Speaking of hot, 3 bottles of flame over towards B to contain. Well, that's well played. Alexi channeled forward. Simple has taken down Fallen with his own AWP. There's a lot more to be done. A good reposition from Simple here as well as Alexi still just hanging out. Sunt ok aici, o să dea bun pe mine, doar că ar trebui să dea în spate, că trebuie să zon. Dar e safe să dea în spate, nu prea deranjează nimeni. Mai aveți unghi aici, mâncați. I don't think you're ready for this up. Nu se poate. Se uita că acolo e standard să te uiți în unghiul ăla, dar n-avea cum să-l vadă înainte niciodată. JL not shy to try and bring some more frags through, but now it's getting a bit hot and bothered. He's only got 12 bullets left in his mag, make it 11. So he lets him know he's close. He's playing very wicked games with them here. And Imit could be the next target of FURIA. Contact walk through donut. Doresc mă, Mihaiț, nu le mai da acum. Face dublu pic și good for one, traded by K-Serato. Still just a man disadvantage. Could be a double here. No. It certainly could be for Yuri. The first is found and Simple's there as well. Spots him out. It's the AWP. He's holding his nerve on the fake. Will he get the shot? Yuri versus Simple. Incredibil. Tension mounting. Flash is good. Flank is in. Bravo, bă, Costică, bă! Incredibil. Vezi, frate, ce înseamnă să bei bucătărie? De câte ori trageai aici, a zis sincer, de câte ori trageai aici? Să mă un încărcător. Vezi, frate, tăria ce înseamnă și băuturile spiritoase, nu ești agitat, ești mereu calm. Ce-ți mă cum pot acolo, bă? To seal the deal, get them across the line, it may as well be a 12-3 half here because FURIA, another awkward looking buy. 12 sounds a whole lot better than 11-4. Bravo, Costică, K-Serato's trying to change that, looking for the fourth. Just Mach 10 speed straight through. And mid is theirs after 15 rounds. FURIA take mid and they have util to spare. Oh, FURIA dead. Well, this K-Serato is, that's on a fade of a smoke, I guess. They have a slight gap under it. Yeah, because Alexi B and Simple are combining nicely onto this site. I think they're aware of another as well. Yuri goes down. Simple hits the shot. He's back. 19 frags and counting. Make it 20. Simple, he wants to get this done.
He's tired. Și-a It's rupt, e past supărat, midnight, măi, and he wants to Costică, knock mă. Fury around Gamers8. 12-3, altceva, 12-3, stăm și noi mai liniștiți la 12-3. Hai băieții, dacă bat azi chat, NaVi joacă mâine cu Vitality de la ora 9. Da, mâine cu Vitality de la ora 21:00. Și mâine o să începe live-ul de la 5, ne uităm la Face cu Virtus Pro. Și după ne uităm la NaVi. Bine, cred că încep Face cu Virtus Pro la 5:30, nu știu. Da, putem să intrăm de la 5 un pic așa. Da, la 5:30. Dacă e ceva delay și nu se termină meciul repede așa, poate forțăm și un meci la clan scurt. Merita un knife kill art? Na, lasă. Poate îi dau cuțit acum, poate dau par. Doar să bată, mă, lasă să bată, să joace mâine, ce ai, că au șicat bine azi. Să mor, gen, au șicat bine. T-side după Mirage a fost ok, T-side a fost bun până când a pierdut economia după au avut probleme. Pe Nuke au șicat bine pe counter, dar după pătero iar jale și aici pe Ancient până acum tank. Să mor, chiar tank. La Gamer Legion ne uităm mâine, nu joacă mâine Gamer Legion, joacă vineri. Joacă vineri Gamer Legion. Ba da, încercăm să ne uităm și la Gamer Legion vineri. Filmez ceva la ora 12, dar teoretic ar trebui să apuc să ajung acasă, n-ar trebui să dureze mai mult de o oră filmarea pe care o am vineri, știi? Și ar trebui să ajung acasă, să fac cam jumătate de oră de acolo până acasă. Dacă filmăm într-o oră jumate, ajung fix la 2 când începe meciul. Asta pentru vineri cu Heroic. După care mai văd Cloud9 cu Ens, care e cealaltă sfert de finală. Mâine e vineri, mă rog. Înțelegeți voi. Hai mă, ăștia care ați văzut voi că a trecut de 50 de minute de ora 12. Sunt live de ieri aici, mai lăsați-mă un pic, ca ați înțeles. Joi joacă NaVi, joi, hai că azi. Bă, ce babe, bă, ce babe. Asta e, am trecut de 50 de minute, tot. Da, vineri joacă Gamer Legion. După care mai rămân sâmbătă 2 semifinale. Bam, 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 de la 5 și de la 9. Și finala duminică de la ora 8. Marea finală. Ai 12 ore de live? Nu, m-am mișcat. Nu sunt chiar 12 ore de live. Sunt 11 ore și cred că acum am făcut 11 ore mod de live. Da. Acum am făcut 11 ore. Mai e half ăsta, e chill. E greșit, man, vineri în NaVi cu Vitality? Nu, mă, nu, azi. Mâine, adică azi. Dacă bat. Da, uite, Thursday. 17 august, adică azi, cum ar veni, în 20 de ore. Vitality versus NaVi FURIA winner. Stop the bully, man. Tot e elimination bracket. Stai mă, că vă arăt acum, fiți atenți. Vă arăt bracket acum. Ăsta e bracket, da? Gen Falcos au fost eliminați, Apex au fost eliminați, Fnatic eliminați, Liquid eliminați, toate echipele astea au plecat acasă. Face cu Virtus Pro joacă mâine, Nine cu G2 joacă mâine, cine pierde la fel eliminat, probabil Nine și Virtus Pro mă gândesc, dacă nu fac VP surpriza. Ar trebui să fie vineri seara, ar trebui să fie Face cu G2, meci tare de văzut. Mâine seara se joacă singurul sfert, sfertul 4, NaVi cu Vitality zic eu. Pe care vineri sunt doar sferturi de finală. Heroic Gamer Legion, Cloud9 cu Ens și aici meciul ăsta. Pe care sâmbătă 2 semifinale, finala și aia e. Hai că am intrat în CS2 din greșeală, ești nebun. Easy for sense. Te pup, Silent. După half ăsta bă, extragem acum cuțitele, dar nu o să intru pe Hellcase și așa, ca să nu se supere băieții ăștia la arabii ăștia care mi-au dat accesul bine, ca să nu fie cu reclame, cu dar știi ce zic. Și na. Go player Lego FURIA. That 3-minute break been enough for them to pull themselves together? Maybe they'll get both pistols, Chad, and make it even worse statistically.
Carga de pistole, băi. Bravo, Simple. Shot onto CosminD. Bravo, Simple, bravo, Simple, bravo, Simple. Bravo, Simple, bravo, Simple. Yeah, I was just doing some maths here. So coming into this half, we had 41 kills. Mai, uite, doi și nu mai au armor. Simple, and Dau only smoke și 37 flash. What? for FURIA combined. Yeah, well, that's a good summary of where things have been going wrong. Now, I'll be honest, it did take me the entire 3-minute break to be able to work that out. Nice work, Cello. Doesn't quite find the head of Simple. Now Immer's closing the gap with his block. Alexi B's caught Art as well, and now they've got A site. The bomb's going A. They're trying to pincer in through Donut. Cello with 4 HP. Alexi caution to the wind. And a headshot for good measure. Bun, rău. Bravo, băi, băieți, bă. As well. This is an eliminated team. Just try and hold on, extend it, maybe make it a bit more cosmetically appealing, because 13 is already going to be in the bank and we've just Te pup, Alexandru League. Membrii să rămâneți pe live, da, după meciul ăsta, ca să extragem alea. Cum e, vă pup alea. Păi extragem și noi alea, vă pup alea. Vă pup alea, Valera. Așa se vorbește, frate, acum. Could go for the save. He's going to try and milk a couple of kills out of this one. Gets himself up to 7. He joins Cello and Art. He'll be killed by Alexi. Bullet in the back of the head. 3 for the in-game leader. And yeah, this is the question. Do you force buy now? Do you take a save? Do you go into the first rifle round that's going to have emissions, right? Because sure, you can get M4s, but you're going to need a little bit lighter on. Maybe you're going to miss out on kits. Maybe you don't have enough utility. And well, they're not even going to take a time out to discuss their options here. It looks like Mimotul Neymar 2,6 milioane de euro pe săptămână, bă, frate, bă. Te vă pandai, Sorin, bine ai revenit, Daniel. Mersi, Alex God, vă pup. Cristian Sterios, vă pup. So let's see how much they can get out of this. Wow, okay. Spawn. So it must be Art and Cave with the Zeus, the other 3 ready to fight from the back lines. Yeah, here it is. I think one of the bigger issues in this scenario, even if that flash was perfect, they're dealing with full rifles. It's not like you're dealing with any MAC-10s who are going to be, spraying at range. You're going to be dealing with players who are going to stand and be able to deliver. A lot of pressure red right now. Imma and Alexi with so much space here. I think that's the current issue. CosminD, he's worried about A side, but obviously he has to have a look at this red side. Now they're getting ready for the flash, and he might not even get to throw it. He might not even get to throw it, imagine. Oh, well, Imma finds them from red side. That's a gap in the setup for sure. And another to take his place. Yuri spotted CosminD as well. Then he connects. Something to celebrate. I don't think they'll be smiling though, because 14 already secured. NaVi looking to make this third. Yeah, that was the simple. And as mentioned, utility or weapons is going to be the choice right here, and Art immediately going into an MP9 with full util, understanding in the position he's going to be playing that it's going to be paramount to them locking this down. It's easy as this, right? It's a shooting gallery for Imma, grabbing 2 there, just tapping away as Art at least gives us something to smile about. Toți ce-a postat Tibi pe WhatsApp. Sau mai după. You're gonna roll over or are you gonna give up a bit of a fight? Same type of mid setup here. No door molly, but it will hold them at bay for now. So mid control has been somewhat secured. Câți bani îți dă pentru Zeus kill? NaVi aren't in a rush. La fel ca Aura, mi se pare. They're going to use every second they have in these rounds, and great damage as CosminD locking down mid, and Art through the gap of that smoke does collect onto Alexi B appropriately, given he's been playing that position for the last 15. Oh, they know CosminD's here somewhere. Yeah, and I mean, it seems like a matter of time. He's not going to be able to get away with this. 29 points of health, surely not. Oh, he is now. Yuri's caught. JL on the ledge. Yeah, that's a nice B push there. Caught to the toes here. Does get caught out eventually, so flushed him. Mamă, 25 cu 5 Valera, incredibil. Try and find the finish. And yeah, look at that push. That is audacious, and I don't think Imma's going to be considering this at all. Yeah, knife out, just like that. A 1v3 emerges. Valera a dat drumul la OBS, ca să știi. Mamă, ce timing a prins ăștia, se gândesc că e ea sau undeva. Dacă plantează aici, ar putea să le arunc, dar are și molot. A, de fapt, au ăștia smoke. Bă, băieți, Alex, BRS, sau nu să ne zvă. Bine ați venit. Reacțiunea de giveaway. Mamă, plantează acum că-s departe rău și se gândesc că e ea. Dacă plantează acum le arunc, dar plantează acum, te rog, plantează acum că se gândesc că ești a... His biggest issue is going to come on the flank. De ce nu plantează bă acum? Yuri's actually gone around the world to clear out A. Nu, e bine. So, worried about that. Bit will get the bomb down here. Great little cash injection. He's aware of where they're coming from. Cave and Ramp seem to be his primary concerns. And spots out Cello. Now he gets another jewel. Doesn't manage to spray too well and left on 8 HP. Helpless now and caught with the wall bang. Fury is full. Okay. Well, this is going to be an uphill struggle here for Furia. Andy, Darius, vă pup, băieți. Mamă, câți membri noi!
need everything you can find. Yeah, it kind of has to go perfect from here out. Yeah. What's he looking for? AK-47s are plenty. That's all right. We'll take 3 of those into the next. De aici a plecat comeback-ul, să vedeți, de la bătaia să joc al lui Valeria. Nu e ok, frate, să fie un asemenea caracter. Să nu fii serios în asemenea... Uite, de asta e și supărat coach. Standing there looking quite stoic, isn't he? Just listening to what Alexi has to say. Tragi la I mișto. am curious how Blade goes in the timeouts, because we know when we have him for interviews, he has a lot to say. Yeah, right. So, and look, I imagine that's English. He wants to be particular with his words. I understand, but you think about it, in those 30 seconds, time is gold. And those words are coming out quick, smart, as it will be a force to get the buy for NaVi. It's a true adjustment for him as well. Yeah, he's going to have to learn a couple of code words. Jail's ahead of this, yeah. Oh, JL! Scorching second! As he was singed eventually. Now Art just looked away as Simple rounds the corner, but he is not going to be alone. Mamă, ce le-a făcut Jail, bă, puține fraguri, dar bune, mâncați. Ce faci, băi, having to save. They have to save. This is brutal. Cu 17, Oh, yes he is. Are they going for it now? They might as They're coming over. Simple's aware. He's not. Fallen's not going to clear this, Alex. Look where Art is. Fallen on the reload. Cuțit. But he has to know. Nu. Wants to stab you. Băi, Costele. Băi, dar nu e ok și el un om cu experiență. Băi, frate, și în primul rând are o vârstă, da, și... Are și o vârstă. Totuși nu respectul, băi, copiii nu mai sunt ce-au fost toată, băi. Băi, frate, băi, o să fii și tu bătrân și nu o să-ți las locul în autobuz, băi, Costică, băi. O să vezi, o să zici, băi, ba, mai pot stau și aici, băi, tataie, n-o să zic, lasă așa. E și el un That second shot was crispy as you like. E totuși din Brazilia, nu e... NaVi to keep ahead of Porter on day 1 of Gamers8. You'll see this one, yep, just high. De ce a dat două așa? Ca, i-a dat BM. You tried? Can I dampen the mood here a little bit? This is great showing for NaVi on Ancient, but they played Vitality for Bandit. So if you were hoping to see more NaVi on this map... Băutor de bere. And I think Vitality play nuke, don't they? Yeah. V-am mai zis, băutor de bere la draft în continuu. Cello, lovely aggress, catches Simple on the swing. And it's a limited buy, so with one of those 3 rifles in play, managing to find an opening is huge. JL trying to smoke off that cave aggress, and Yuri, is he forward of this? Oh, JL. Oh, he doesn't see him. Yuri's forward position is going to be overlooked. But that means... Well, but it goes both ways, Chad. They're re-aggressing ramp. As long as Alexi doesn't die, NaVi can win this here. Yeah, because JL's going to flank on the push of ramp. Mamă, dar vezi că poate să omoare pe ăsta pe mid aici. Unless Alexi B starts pushing. Oh, LOL. Okay, well, now they know. The push is in, and down goes Yuri as well. This could be it. FURIA could be eliminated unless Fallen can save him with some massive digs. He only gets the 1, and just 2 frags away from NaVi knocking FURIA out. Day 1. Ce faci, băi, frate? Vrei să stingi cu flash-ul? Băi, da cu flash-ul, nu pot să cred. Băi, cascerată, băi, băiată, nu poți să stingi cu sunetul, băi, frate, un foc, nu? God, it's close, but 16 to 4. A stomping, a thrashing. NaVi, they will advance. Încă una și ne vedem mâine! Mersi mult, Sisi și Sevilla. Puteam să fac și eu niște bani frumoși azi. Asta. Da. Băi, membrii ai canalului care sunteți voi aici, trebuie să dați follow și pe Instagram, dacă s-au dat multe gifted-uri și nu știu cine mă urmărește, da? 3 cuțite de $150, doar membrii canalului vor participa, scrie și voi Jaxi. Scurt pe 2. Da, scrie Jaxi pe chat, membrii canalului, follow la Jaxi TV dacă n-aveți follow. Hai să vedem și noi un interviu. Să vă înscrieți voi acolo. Doar membrii canalului, da? Dacă bat mâine NaVi pe Vitality, ceea ce, na, e teoretic o să fie favorit Vitality, dăm un cuțit și pentru abonați, bine? Ia vezi că vorbește simplu. Și o să-i dea ăla, că mi-a dat lui Messi, o să-i dea placheta aia. Să-i dea măi meci câștigat în optim. O să-i dea, o să vezi. Gonna be happy with that one though, considering NaVi going international, changing 3 players and successful in day 1. Well, there was a lot of back and forth on the opening 2 maps, but Ancient Well, the crowd's certainly on your side here, no matter where the NaVi team goes.
But you got a little bit spicy in there. The Zeus kill comes in onto you. This time you want to get some revenge with a knife, just having some fun? Yeah, definitely we had some fun on second and third map. Not on first one, because زي ما تشوفون اعزائنا المشاهدين معنا سمبل بعد فوز كان الصراحه الجيم الاخير جدا ون سايدد لكن الجيم الثاني والجيم الاول ايضا كانت باك اند فورث جدا شديده المنافسه بينهم لكن سالنا السؤال الاول انه يعني تواجده فيها exista back and forth în arabă ينبسط انه يحاول انه يجيب الابداع اللي احنا نشوفه دائما من سمبل وقال لي فعلا احنا بس جايين عشان ننبسط مع بعض وهذا اللي هم قدروا يسوونه. Now, Sasha, you talk about Nuke not being fun on that first map, right? A great start from you guys, and we normally see great success in the Alexi leading style when it comes to the CT sides. But FURIA, their CT, they locked it down. What were you struggling with? I think we just, we had some screams, but teams just removed the screams, and we haven't played the Nuke for a long time because we have practiced on other maps, and we definitely forgot some strats on T side on Nuke, and some players forgot nades, me as well, I forgot one round, so it was a bit rough game, yeah. زي ما تشوفون سمبل معنا في المقابله سالنا السؤال الثاني نتكلم عن وش اللي صار ماما 2-0 ابو فاليرا انه حرفيا فيوريا قدروا انهم يفوزون عليهم الجيم بطريقه ما كان متوقع النافي يدون الاداء هذا كان يقول انه احنا واجهنا صعوبات شوي في مبنوك بالذات في التي سايد كله عشان انه احنا يعني كنا ندرب على مبات ثانيه ونسينا بعض الاستراتيجيات اللي احنا نسويها في مبنوك خصوصا بعد بعض اللي احنا نلعب فيها دائما نسيناها ولا قدرنا نلعب فيها وهذا كان اكبر سبب خلانا كافي نهاية توفرز بنا. When it comes to Mirage, you were up 14-6. We thought you were going to close that one out in start. But FURIA started to really come alive in that one, and it got close. They were heavily focusing you guys on A. Were you starting to get worried, panicked a little bit? They were flashing me all the time, and I think Fallen found this momentum after he did 4 kills on B side, on CT side at the end of first half, and after I think he just felt some confidence. I definitely lost it because at some point I just get blind and Fallen insta kill me. I see this all the time, and Fallen kills me. And it was hard, and thankfully to Alexi B, he got the match point for us, and at the last round I woke up a bit. Much needed, much needed. أعزائي المشاهدين زي ما تشوفون في السؤال الأخير معنا في المقابلة كنا نتكلم عن اللي صار في باب مراج لأنه كان في فولن بعد نسيخ رجال فولن الجيم على طول انقلب ضد فريق نافي فسألناهم وش اللي كان إنه إحنا فعلا واجهنا صعوبات إن نقدر نتعامل مع الماب خصوصا إنه شوي كان التيم مرة في المستوى لكن بعد الكلاسز اللي هي صارت من فريق حاولوا إنهم يرجعوا مرة ثانية لصالحهم And you will now be facing Vitality in the next game. Certainly a potentially tougher opponent for you guys. You're talking about you guys forgetting some things, getting used to it. How prepared do you feel for this kind of a matchup? For me, they're like top 1 team still. Okay. Of course, G2 won and Heroic a bit some shaking result on previous tournaments, but I feel we can play confident against them. We played a lot of practice, we know how they play, and just interesting what maps they will try to pick against us. زي ما تشوفون اعزائي المشاهدين maybe nuke زي ما تشوفون اعزائي المشاهدين في السؤال اللي سالناه في نهايه المقابله مع سمبل نتكلم عن فيتاليتي وهل هم يشوفون نفسهم جاهزين للمباراه هذه. الاجابه كانت متركزه على انه فيتاليتي يعني يعتبر من افضل الفرق زي ما احنا شفنا من تكلمنا عنهم شفناهم في المسرح اليوم لكن صراحه كنا واثقين وبالاخير قال انه اتمنى انهم ياخذون ما بنوك احد المبات اللي ممكن يختارونها. Well, NaVi march on forward. FURIA are going home, but we'll keep the show moving forward. But me and Fancy are done for now. زي ما تشوفون على طول بنتوجه الى الاستديو بعد ما خلصنا لان نافي راح يكملون فيوريا. انتهت مسيرتهم معنا في جيمرز 8. Da, mă, marfă prima zi de turneu. Băi, frate, da, am emoții. Primele 2 hărți, a 3-a fără emoții, vine și pe Mirage aici, a fost controlat meciul, păcat de runda aia pe Nuke acolo, dar au zis și că nu prea s-au mășcat prac și că na. Overall un meci bun, zic eu, și poate să mă joace Nuke, Ce 4 cuțite, băi, ești de bun, 3 cuțite și mă băgați la bala, mă, că am depășit de mult, ești de un buget de giveaway-uri, dar mergem pe burtă, sperăm să nu se verifice luna asta. Știi ce zic? Asta este, încercăm. Deci nu uitați, follow pe Instagram, da, dacă n-aveți follow, dacă sunteți membri și n-aveți follow, da, o să vă verific. Hai, punem un vot scurt aici. Am 1000 de voturi la sondaj, 6500 de like-uri. Share, mă, share. De câte ori extragem? Asta pentru prima dată, gen. De câte ori extrag prima dată, după care luăm la rând, da? Adică dacă votați de 3 ori,
extrag de 3 ori, al 3-a persoană a câștigat și pe care extrag în continuare și iau 3 persoane, da? Notepad. Câștigători 3 X 150 membri. O să scot skin-urile sunt, da? Ne-a răspuns Mihaiț. Am mesaj de București, București. E râdeu. București, București, tată, n-aia, nu sunt emoții. Nu sunt emoții, mâncați. București, București. Mă, ce se pleacă fastingurile pe aici. Bă, cred că... Pana, pare că nu s-au, pare că s-au înscris toți membrii. Mai stăm un pic, poate se mai înscrie cineva, da? De 3 ori se extrag prima dată, bine, de 3 ori extrag. Mamă, și asta de voturi, se doarme original. Hai că m-am pus să extrag, dacă e târziu, trebuie să mă și odihnesc și eu. Primul ar fi fost Swift, al doilea ar fi fost The Joker, iar câștigătorul este Blackberry. Ai 1 minut la dispoziție, bro, să dai Instagram-ul. Dacă aveți Instagram-ul de astea dubioase cu puncte, cu underline-uri, cu chestii, puneți Instagram-ul cu spații între ele, da? Dacă aveți Instagram-ul mai dubios, spații între ele. Mâine e la 9, da? Mâine la 9 se joacă. Vitality cu NaVi se joacă la 9 mâine. Te adăugăm aici stream-ul, să fim și noi aici, bine? Ia uite. Versic padă pe locul 2 mondial. Justin Stete. Bă, cred că mă urmărești, mă. Pe mare parte acum. Era cu underline, dar n-am copiat eu, scuze. Da, bro. Bun, felicitări. Mai departe. Ro Alex Dani 617 KHA. Hai, 1 minut la dispoziție. Să vedem, bă, mâine cred că intru înainte de live, mă, sincer. Înainte să înceapă meciul, cred că intru și scot alea. Sau nici nu știu, să vedem cum facem. Sau poate le scot offline. Cred că le scot offline alea. Că dacă nu le scot offline... Mamă, uite ce repede răspund băieții la ora asta, bă, incredibil. De obicei te extrageam de 100 de ori. Și Alex mă urmărește. Perfect. Bun. Iar ultimul este O.Alexandru. 1 minut la dispoziție, Alexandrule. Dacă aveți Instagram cu punct cu underline, scrieți cu spații, da? Te pup, Mr. Trixor. Bă, Ciubuc, Baroi, DG, Defenzi, vă pup, băieți, vă mulțumesc frumos de membru. Nu știu dacă am apucat să mulțumesc tuturor care v-ați dat acum pe ultima 100 de metri. Thanks, man, thanks, ăla, ce mersi frumos pentru toate gifted-urile de azi. Mi se pare insane, nici un 300 de gifted e pe record personal, cred că am funcționat atâtea. Nu cred că am funcționat 300 de gifted vreodată de când fac live. Vă mulțumesc frumos, să rămână. Uite că a dat și Alexandru aici, dar n-a apărut încă. Nu știu de ce n-a apărut aici. Ia mai scrie-mă o dată, Alexandrule. Dar mă urmărește și el. A apărut aici în chat, dar nu înțeleg de ce n-a apărut, uite. I-am copiat mesajul de aici. A, uite, a apărut acum. Se băguise ăla. Gata. Boys, asta a fost această minunată zi. Ne vedem mâine de la ora 5, da? Ne vedem mâine de la ora 5 cu Face cu Virtus Pro. Și pe seara ne uităm din nou la Vitality cu NaVi. Dacă se face direct la Face cu Virtus Pro, dăm și un meci la clan înainte. Vă mulțumesc frumos pentru toate like-urile și donațiile, cuvintele frumoase și pentru faptul că ați stat alături de mine 11 ore și 20 de minute. Mâine la ora 5 ne vedem. Pleacă și plata asta din cap. Intrăm full pregătiți, bine? Seara frumoasă, noapte bună și să aveți o zi minunată mâine.